Îi puteai vedea oriunde pe ulițele satelor sau târgurilor chinezești. Un american înalt, subțire, cu umerii puțin aduși înainte. A fost o vreme când purta haine chinezești. Am o fotografie de-a lui de pe atunci. Așezat pe unul din acele rigide jețuri chinezești din lemn, cu picioarele sale mari de american, bine înfipte în niște pantofi chinezești colosali, în niște pantofi care făceau pe chinezoice să râdă cu mâna la gură și care opreau din drum destui trecători ca să-l poată privi minunați cum pășește prin praf sau pe pietrele ulițelor. El zâmbea chiar cu oarecare jenă când auzea glume făcute pe seama lui, cu glas ceva mai tare. Dar iată că nici pantofii chinezești, nici haina lungă chinezească, nici tichia mică neagră, cu butonul ei roșu, nu izbuteau să-l facă într-un nimic chinez. Nimeni nu se putea înșela asupra ei. Statura lui vastă, cu oase mari, mâinile lungi, subțiri și delicate, capul cu trăsături nobile, nasul mare, maxilarul inferior puțin proiectat în afară, acei ochi extraordinari, transparenți, de un albastru copilăresc, fața albă roz și părul negru, ușor cârlionțat, toate acestea alcătuiau înfățișarea a ceea ce se poate numi americanul perfect. A rătăcit prin China mai mult de o jumătate de veac. A venit tânăr și a murit bătrân, cu părul alb ca zăpada, dar cu ochii de același copilăresc albastru. Într-una din zilele bătrâneții sale i-am spus: "Tare aș dori să așterni pe hârtie toată istoria vieții tale. Pentru noi, pentru că străbătuse țara în lung și în lat, de la mieză noapte la mieză zi, de la apus la răsărit, și nu odată i-a fost viața în primejdie. A avut destule aventuri ca să umple câteva cărți cu istorisirea lor. A văzut pe chinezi cum prea puțini oameni au avut prilejul să-i vadă. În cele mai intime clipe ale vieții lor, în casele lor, la petrecerile de nuntă, la boală și în agonie. I-a văzut ca o națiune, a trăit sub domnia împăraților și a văzut căderea Imperiului, Revoluția, ridicarea Republicii și apoi din nou Revoluția. Așa că și-a scris povestea vieții sale, după cum a cântărit-o el când avea 70 de ani. Tot timpul liber pe care l-a avut într-o vară l-a închinat acestei munci. Auzeam sunetul vechii sale mașini de scris, cu un ritm nesigur, în acele ceasuri fierbinți de după amiază când toți ceilalți dormeau sau dimineața în zori. Pentru că obișnuit fiind, încă de pe vremea când era băiat și locuia la o fermă din Virginia de apus, să se deștepte cu noaptea în cap, n-a putut niciodată să doarmă târziu. Era mai mult decât o imposibilitate fizică, era una de ordin spiritual. Deșteaptă-te, suflete, căci s-a făcut ziua, va veni noaptea când niciun om nu va mai putea lucra. Noaptea, întotdeauna și-a amintit cât de scurtă e viața. Zilele omului sunt ca iarba, ca floarea câmpului, așa înflorește el, iar vântul trece pe deasupra lui, îl scutură și locul nu se mai cunoaște. Dar când a isprăvit, istoria tuturor anilor acestora nu acoperea decât 25 de pagini. În 25 de pagini a pus el tot ce i s-a părut important din viața lui. Am citit-o într-un ceas. Era istoria sufletului său, a sufletului său neschimbător. Pomenise o singură dată faptul căsătoriei sale cu Carrie, soția sa. De asemenea, amintise o singură dată pe toți copiii pe care i-a avut de la ea. Dar din lista acestora uitase cu desăvârșire pe un băiețel care n-a trăit decât 5 ani și care fusese copilul favorit al lui Carrie. Nu scrisese nimic în niciun fel despre niciunul dintre copiii săi. Omisiunea aceasta vorbea însă îndeajuns, pentru că istoria pe care o scrisese nu era istoria unui bărbat, nici a unei femei sau a unui copil, ci istoria unui suflet în marșul său, prin timp, către un cel bine hotărât. Sufletul acesta venise în lume în conformitate cu doctrina predestinării. Avusese o datorie pe care și-o îndeplinise, iar la capăt era cerul. Asta era toată povestea. Nimic din viețile oamenilor nu se afla în ea. Nu era veselia sărbătorilor, bucuria dragostei, amintirea morții. Niciun cuvânt despre toate primejdile, de necrezut prin care trecuse adesea. Nimic despre imperiu, împărați, revoluții sau orice alt amănunt din schimbătoarea viață omenească. Nu se aflau reflecții asupra inteligenței sau obiceiurilor oamenilor și de asemenea niciuna din subtilitățile filozofilor. Povestea era spusă cu aceeași simplitate cu care soarele se înalță la răsărit, străbate avântat bolta cerului și apune în propria sa glorie.
Așa că viața lui mi-au povestit-o alții, frații și surorile sale, Terry și fiul său. Am ascultat vorbind oamenii printre care a trăit și a muncit, dar mai ales l-am cunoscut eu. A fost una dintre cele dintâi amintiri ale mele. În casa lui mi-am petrecut copilăria, iar ultimii săi ani de viață i-a trăit în preajma mea, venit să-și afle adăpost și îngrijirea bătrânețelor. Cu toate acestea, ani de zile după moartea lui, încă nu înțelesesem ce fel de om fusese. Figura lui mi se părea imaterială, chiar dacă o bună bucată de vreme atunci când a fost bolnav și îl îngrijam, asta și-a mâncat cu mine alături la masă. Numai când m-am întors în țara în care se născuse el, am început să-l ghicesc. Pentru că se născuse în America și avea înapoi a sa generații de americani. Nici o altă țară în afară de America nu l-a fi putut credi tocmai așa cum era. Nu cunosc istoria precisă a familiei sale și nici n-am încercat să o aflu pentru că nu-mi interesează. Puțin timp înainte de Revoluția Americană, strămoșii lui veniseră de undeva din Germania ca să-și găsească libertatea religioasă. Nu știu exact când, dar unul dintre strămoșii săi fusese curierul lui George Washington, iar alții doi luptaseră loial sub comanda aceluiași general. Spuneam că nu interesează istoria strămoșilor, pentru că el nu era semnificativ decât ca individ. Dacă viața lui are vreun înțeles pentru alții în afară de el, asta se explică numai pentru că întruchipa perfect un anumit spirit al țării și timpului său. Pentru că era un spirit alcătuit din acea oarbă certitudine, din acea curată intoleranță, acel zel misionar, acel dispreț față de om și pământ, acea înaltă încredere în ceruri pe care strămoșii ne-au transmis-o. Cele dintâi cuvinte de care își amintea că le auzise au fost cuvinte pe care nu le-a mai putut niciodată uita. Rămăseseră răni, fără putință de vindecat. Nu avea mai mult de 7 ani. Era o zi de vară în iunie, o zi minunată, caldă și limpede. Stătea pe treptele verandei, în acea mare fermă care era casa lor. Pusese în grădină, după un măr dulce de iunie. Atunci auzise oprindu-se o trăsură și privind printre pom zărise o gospodină din vecinătate, voinică și blândă, care venea la maică-sa. Lui îi plăcuse întotdeauna această doamnă, Pettigrew. Îi plăcea felul ei voios și neorânduit de a vorbi, poveștile pe care le spunea, râsul ei bogat, deși el era un copil timid până la deznădejde, care niciodată nu răspundea altfel la întrebările pe care îi le punea decât cu un zâmbet anevoios, smus și acela împotriva voinței sale. Dar ar fi vrut să stea în preajma ei, pentru că vecina asta era întotdeauna voioasă și iubitoare. Așa că aștepta să se așeze pe verandă și maică-sa și să-și aducă pruncul să-l alăpteze. Și atunci s-a așezat și el foarte liniștit, mușcând din măr și ascultându-le. Firește, nu voia să pară că-l interesează vorba lor, doar erau femei. Hau, hau, Andy!" îi strigă doamna Pettigrew. Hau!" șopti el cu ochii plecați. Vorbește tare, Andy!" îi porunci maică-sa. L-au privit amândouă. Parcă l-ar fi cuprins atunci adevărate flăcări. Știa, pentru că i-o spuseseră adesea frații și surorile lui, că fața ei se face repede roșie ca para focului. Nu mai putea scoate niciun cuvânt, chiar dacă ar fi voit, atât era de uscată gura. Mărul din care mușcase parcă era țărână pe limbă. Începuse să-și miște călcâiile lui mari, osoase, prin iarbă, agonizând. Cele două femei nu-și luau ochii de pe ei. Maică s-a vorbit necăjită. Îți spun drept, nu înțeleg de ce băiatul ăsta este atât de timid. Parcă nici n-ar fi al tău, Devora, rosti solemn doamna Pettigrew, nici nu seamănă. Nu știu de unde a luat ochii aceștia albaștri și părul ăsta roșu. Hiram este fără îndoială cel mai frumos băiat pe care l-am văzut, dar toți cei 9 copii ai tăi sunt mari și frumoși. Deci e mai mare dragul să-i privești, în afară de Andy. Dar ce să-i faci? Aproape toate familiile au câte un pocit printre ei. Și asta era blândă doamnă Pettigrew. Inima a început să crească în ea ca un balon. Într-o clipă se va sparge și atunci va începe să plângă. Voia să fugă, dar nu putea. Stătea acolo cu gura plină de bucăți de măr uscate ca iasca, mișcându-și călcâiul încoace și încolo prin iarbă. Maică s-ai veni în ajutor, spunând cu blândețe, poate nu e atât de frumos, dar Andy al meu e foarte bun. Niciunul dintre ceilalți nu e atât de bun ca el. Am spus întotdeauna că se va face preot ca David și, cum spune Isaac, că se va face și el. Dacă va fi așa, atunci el va fi cel mai bun dintre toți.
Desigur, e mai bine să fii bun decât să fii frumos, vorbi doamna Pettigrew din toată inima. Era să uit, Deborah, am auzit o rețetă nouă pentru păstrări gurtuile. Îl uitaseră. S-a putut ridica și îndepărta în liniște. Nu-și mai simțea inima atât de strânsă și început din nou să respire. Mergea prefăcându-se că nu a auzit nimic. Ele continuară să vorbească despre state, neștiind, așa cum nu știa nici el ce făcuseră. De fapt, în ziua aceea de iunie, în acea fermă din munții Virginii, ele îi arătaseră drumul care avea să-l ducă peste câmpuri și mări într-o țară străină, ca să-și petreacă acolo viața și în cele din urmă acolo să se odihnească, într-un mormânt aflat la celălalt capăt al lumii în pământ străin. Și toate astea pentru că fața lui nu era frumoasă. A fost toată viața bun. E mai bine să fii bun decât frumos. Căci ce va folosi omului dacă va câștiga lumea întreagă, dar își va pierde sufletul? Bunătatea era cel mai bun lucru. În acea zi se hotărâ să fie toată viața bun. Dar bunătatea era o tradiție în familia lui. Își amintea pe bunică să stă la gura focului. Familia ei venise în tinerețe din Pennsylvania, în Virginia. Toți erau presbiterieni, în afară de ea. Ea se născuse și crescuse menonită. Până la sfârșitul vieții a purtat mica ei bonetă neagră menonită și și-a păstrat credința menonită. Niciodată nu fusese la ceea ce se numea ea o despătare. În zi de sabat, de 2 ori la biserică, miercurea la rugăciunea în comun. Asta i-a fost viața în casa în care a trăit. Stătea lângă cămin, disprețuind cu detașare orice altă conduită. În afară de religie mai avea o credință, în stafii. Mă minunam adesea de strania timiditatea lui Andrew și uneori în copilărie îmi era puțin rușine de ea. Nu se putea spune că era laș, pentru că dacă trebuia să-și facă datoria, și-o făcea fără teamă de propria sa viață. Nu, era mai degrabă o timiditate copilărească. Nu-i plăcea bună oară să urce scările în întuneric. Cu atât mai puțin să se scoale noaptea și să cerceteze pricina unui zgomot. L-am văzut întorcându-se de 5-6 ori ca să vadă dacă o ușă e încuiată. Mă gândesc într-una la ea, dacă am închis-o sau nu, mărturisea uneori gândind rușinat. Într-o zi când era bătrân și-a trădat secretul fără să-și dea seama, pentru că alminteri și niciodată nu se descoperea conștient cuiva. Începuse cineva, într-o seară lângă foc, mai mult în glumă, o poveste pustafii. N-a putut suporta, s-a ridicat și a plecat. De aceea mi-a mărturisit mie singură cu același zâmbet rușinat. Bătrânilor mei le plăcea să povestească întâmplări pustafii. Eu nu mai aveam curajul să mă duc la culcare, dar firește în cele din urmă trebuia să mă duc. Nu erau decât povești, deși ei spuneau că sunt adevărate. Bătrâna lui bunică le credea adevărate. Stând în colțul ei, așa cum era, foarte bătrână, nu mai putea distinge între carne și duh. Mulți dintre cei care fuseseră cu ea, în carne și oase, erau acum prefăcuți în duhuri eterne. În curând va fi și ea prefăcută într-un duh. E firesc să crezi că duhurile se întorc înapoi la locurile pe care le-au cunoscut și iubit. Și ea de asemenea se va întoarce. Copilul pierdut printre surorile și frații săi mai curajoși asculta și de atunci nu a uitat niciodată. Dar în casa aceea stăpânea credința în duhuri. Dumnezeu era un duh prezent întotdeauna, dar și dracul era un duh și unde era Dumnezeu era și dracul. Erau nedespărțiți, vrăjmași, dar nedespărțiți. A crescut cunoscându-i bine, ajungând chiar familiar cu amândoi. Dimineața și noaptea sta și asculta pe tatăl său citind din Biblie, povestea războiului dintre aceștia doi. An după an, tatăl își făcea drum prin aceeași dramatică poveste pentru că era mândria lui să citească Biblia întreagă în fiecare an. În ceea ce privește religia, casa era de asemenea plină și de ea. Din 7 fii, 6 erau preoți. Religia era hrana și pasiunea lor, alimentul lor mental și plăcerea lor emoțională. Se certau pe ea cum se ceartă oamenii pe chestiuni politice. Între granițele ei își purtau certurile personale. Pentru că familia aceasta s-a certat întotdeauna și tatăl și mama erau certăreți din fire. Bărbatul era un fermier. Îmi amintesc că Andrew nu arăta nici cel mai mic interes față de grădinile soției sale. Ea se simțea jignită, dar știa că nu se putea altfel. Andrew a fost un băiat extenuat de muncă, înfomecat de cărți și de școală, scârbit de pământ, dar legat de el până la vârsta de 21 de ani.
Numai la 21 de ani a devenit liber și atunci a plecat departe pe calul pe care tatăl său îl dădea fiecăruia dintre băieți odată ajunși la majorat. Aleargă spre colegiu, hotărât să-și recâștige anii care pentru el fuseseră pustii. De atunci nu a mai pus mâna pe sapă și pe lopată, nici măcar să sape flori sau legume în grădinile soției sale. Dar până la vârsta de 21 de ani au fost siliți toți să lucreze pământul, sub conducerea autoritară a tatălui. Soția și cele două fiice ale sale lucrau în lăptărie și în bucătărie. Tatăl avea câțiva negri, dar îi părea rău că îi are, căci doar avea feciorii și fetele lui. Omul acesta mare, tiranic, trăznind și fulgerând, îi domina aproape cu voioșie, pentru că era destul de șiret ca să vadă și partea veselă a lucrurilor. De altfel domina întreaga comunitate, era șeful corpului didactic și el alegea institutorii pentru școala care nu avea decât o singură încăpere. Tot el îi găzduia în casa lui mare cu pereții nevopțiți, unde puteau fi ospătați o jumătate de duzină de musafiri, fără să se bage de seamă. La el găzduiau predicatori, când veneau să inspecteze unica biserică presbiteriană, pentru că tot el domina și biserica. Câteodată un predicator îl supăra cu felul lui de a-și ține predicile și cel puțin de 2 ori s-a făcut metodist, numai din cauza lipsei de disciplină a unui predicator refractar. Mai întâi a suferit din cauza acestei metode revoluționare pe care el o introdusese. Pentru că Deborah, soția lui, și după una din certurile lor, a trecut la biserica metodistă și acolo a rămas. Niciodată nu a iertat-o, nu numai pentru că se revoltase, dar mai ales pentru că îl păgubise pe el de un bun argument contra prezbiterienilor în caz de nevoie. Iar dintre cei 7 fii prezbiterieni ai săi, unul, Cristofer, trecuse la metodiști, în nebunia tinereții sale răzvrătite și rămăsese acolo, încăpățânat, cum erau toți din familia lui. Cea mai predicatoare familie din Greenville Country, așa îi numea un reporter de la un ziar local, scriind despre ei o jumătate de secol mai târziu, și cea mai non-conformistă. Când m-au trimis acasă, în America, la colegiu, i-am cunoscut pentru întâia oară pe toți. Cei mai mulți aveau părul cărunt, un șir înmărmuritor de bărbați uriași, pasionați, mânioși, fiecare cu aceeași sclipire în ochilor albaștri, cu același umor uscat și aceeași minte intolerantă. Cearta dintre ei era întotdeauna fierbinte, atât de fierbinte încât ajunseseră de pomină în întreținutul, prilej de rușine și de râs discutat chiar și în ziare. Cei 5 predicatori prezbiterieni se certau între ei pe nenumărate chestii și doar erau destule. Perioada creației în cartea facerii, interpretarea profeților minori, cântarea cântărilor, predestinarea, a doua venire a lui Hristos, iar după ce sfârșeau cu ăstea, avea oricând alte motive la îndemână, împărțirea pământului, vânzarea vechii ferme și a vechii mobile făcute de mână. Sau se certau voind să afle dacă într-adevăr soțul surorilor Becky se poartă sau nu cu ei cu destul respect. Dar întotdeauna se coalizau împotriva metodistului, deși Andrew pe atunci își purtase de mult războaiele lui misionare. Bietul Chris, așa numeau pe metodist, călzindu-se cu furie să le fie milă de el pentru marea lui rătăcire. Dar când l-am văzut și pe bietul Chris, mi-a venit greu să-l compătimesc. Era președinte de vârstă în biserica pe care și-o alesese tot atât de violent și de intolerant, ca și ceilalți frați, tot atât de sigur că propria sa teologie este singura cale spre mântuire. Se mai adaugă faptul agravant că avusese multe biruinți în viață, că nu-și dădea seama de starea lui de plâns și că era mare încrezut și teribil de arogant. Să-l fi auzit strigând fericirile într-o duminică dimineața, zgârlindu-le ca niște ghiulele de tun congregației sale, să-l fi văzut cum se încruntă și îi se întunecă ochii albaștri strigând, fericiți cei slabi, să-l fi auzit insistând, fericiți cei slabi cu Duhul. Era într-adevăr un spectacol de pomină. Da, Andrew a crescut într-o atmosferă de război, atmosfera unei religii militante. Dar niciodată nu a avut nici aspectul, nici siguranța fraților săi. Era înalt, dar puțin adus din numeri, nu avea privirea mândră a celorlalți. Niciodată nu se uitau fetele la el așa cum se uitau la Hiram, cel cu părul negru, care cânta la chitară și nu a plătit niciodată banii împrumutați ca să studieze la colegiu. Sau cum se uitau la John, care s-a însurat de tânăr cu o văduvă bătrână și bogată și s-a retras din războiul religios al familiei,
intrând în serviciul legislaturii statului, sau cum se uitau la oricare altul dintre ei. Fetele nu-l priveau pe Andrew pentru că el nu uitase niciodată ce spusese doamna Pettigrew. Cuvintele acestea de neuitat l-au făcut în taină să fie timid toată viața. S-a retras tot mai adânc într-o religie personală, dar sub înfățișarea timidă și absentă avea același foc nestins. Nici o deosebire între ei în această privință. De fapt, era cel mai fierbinte în bunătate, pentru că nu era nimic lumesc în el care să-l poată ușura. Nu de la Andrew am auzit istoria acestei teribile familii. Îmi amintesc o singură poveste pe care mi-a spus-o el despre lui. Odată când eram foarte mică, l-am rugat stăruitor să-mi povestească ceva, deși nu prea nădăjduiam. Carrie era izvorul meu adevărat, dar atunci era ocupată cu un nou prunc. Andrew tocmai venise dintr-o călătorie misionară și, într-un moment de slăbiciune, mă luase pe genunchi, așezându-se în fața focului. Era un genunchi, îmi amintesc, cu osul aspru, pentru că Andrew a fost întotdeauna slab, arătând mare dispreț față de oamenii grași. Dacă un misionar făcea burtă, Andrew se indigna numai decât și începea să-l bănuiască. Mănâncă prea mult, exclama, se lenevește. Era cea mai mare culpă apropiată în gravitate cu cea a unei teologii neserioase. Cu acel prilej cocoteată pe genunchiul lui l-am întrebat, știi vreo poveste? L-am privit în ochii lui foarte limpezi și nu lipsiți de bunătate, dar nu una din Biblie, am precizat repede, pe acelea le cunosc pe toate. Era surprins pentru că mai mult ca sigur începuse să-și răsfoiască mental Vechiul Testament. Stai să văd, îmi spusese rumegând. Poate pe vremea când erai mic, îi sugera eu ca să-l ajut. Am așteptat destul de mult. Părea că nu-și prea amintește vremurile când era mic. Dar în cele din urmă se gândi la ceva. Odată a început solemn, amintindu-și și privind în foc, odată tatăl meu avea niște porci. Și porcii aceștia se strecurau din fundul curții, unde și aveau cocina în grădina din față. Tatăl meu se mânia repede și într-adevăr se făcea foc. Alerga afară și gonea orice ar fi avut atunci de lucru. Dar porcii veneau repede înapoi. Într-o zi s-a supărat atât de tare încât nu s-a mai putut abține. A alergat după ei și a încercat să-i prindă sub gard, pe unde treceau în grădină. A pus mâna doar pe unul, cel mai gras dintre ei, care nu-și putea face loc. Tatăl meu a scos cuțitul din buzunar și i-a tăiat coada. L-am privit pe Andrew înmarmurită. Dar de ce a făcut asta, am întrebat. Ca să-l învețe minte, a răspuns el, zâmbind ușor. Eu am rămas însă serioasă. Ce să-l învețe? Am întrebat din nou. Poate ca să nu se îngrășe atât. Mai târziu am auzit multe povești despre omul acesta întreprinzător, tatălui Andrew. Oamenii se temeau de el și țineau la el, râdeau de el și se încredeau în el. Zgomotor și veșnic mâniat, extraordinar de încăpățânat, era peste fire de bun cu vecinii săi săraci și de o deosebită asprime cu familia sa. Odată tocmai inspecta unul din hambarele sale când a dat cu ochii de un biet sărman muritor de foame, care ținea un sac în dreptul unei găuri prin care se scurgea grâu. Când a văzut pe tatălui Andrew, a luat-o la fugă. Tatălui Andrew nu a spus nimic. S-a așezat în locul omului și a ținut sacul, sclipindu-i ochii. După câtva timp s-a auzit o voce din hambar. E plin? E aproape plin, bag de seamă, răspuns el prietenește. Tăcere de moarte în hambar, era legat bine gura sacului, i-a luat apoi pe umerii lui uriaș și a intrat în hambar. A descoperit acolo o ființă umilă așteptându-l înspăimântat. Iată, e asta, vorbi recunoscând pe unul din vecinii săi cei mai săraci. Altădată sărbi să încerc și am să-ți dau. N-am văzut niciodată nici pe tatăl, nici pe mama lui Andrew, dar păstrez fotografiile lor. Tatăl are o față pătrată, hotărâtă, cu ochii cei mai aroganți pe care i-am văzut vreodată. Numai un om sigur de Dumnezeu și de propriul lui suflet putea avea asemenea ochi. Nu i-a mai întâlnit pe altă figură omenească. Dar și femeia îi era pe măsură. Pălcile nu erau mai puțin puternice ca ale lui. Iar dacă ochii nu aveau scripirea aceea a lui Dumnezeu în ei, aveau calmul diavolului. Nici o mirare că Dumnezeu și diavolul erau atât de reali în casa aceea zgomotoasă. Cineva mi-a spus, cineva, nu Andrew, că împlinind 60 de ani, Deborah nu numai că s-a convertit odată pentru totdeauna la metodism, dar că s-a hotărât să nu mai muncească, pentru că îi se părea muncise destul până atunci.
Hotărârea aceasta a schimbat-o cu desăvârșire. De unde fusese o gospodină neodihnită și o mamă covârșită de lucru, făcând pâine și prăjituri, gătind pentru o casă întreagă, încetă deodată să mai pună mâna pe vreun lucru. De atunci, nici măcar patul nu și l-a mai făcut singură. Sta tot timpul pe verandă, balansându-se în scaun, iar când era vremea rea, sta la fereastra dinspre drum. Se plimba singură, slabă, înaltă, dreaptă. Se ducea singură la biserica ei metodistă, afară de cazul când era Christopher acasă. Familia era înmărmurită, iar soțul aproape că înnebunise de mânie, dar nu cedă și aproape 35 de ani își apără libertatea și dreptul alene, fiind servită de voie sau de nevoie de ceilalți. Ajunsese centrul vizitelor tuturor femeilor din vecinătate. Odată, fără să fie anunțate, s-au întâlnit la ea ca să-și petreacă ziua 22 de femei, iar o duzină era un lucru obișnuit. Ședeau pe verandă sau în salon, bârfind, încurajându-se una pe alta. Dacă Dumnezeu era proeminent în casa aceea, apoi era numai cu o foarte mică distanță. Dar scriu istoria lui Andrew, iar toate aceste lucruri și n-au aici prea mare importanță, pentru că n-au avut nici pentru Andrew. I-au dat trup și suflet, au păstrat fierbinte în jurul lui și pe Dumnezeu și pe diavol. Și e adevărat, în linii mari l-au format asemenea lor. Credința a învățat-o de la ei, nu numai credința teologică și locul său în creație ca om. În acea casă clopotintă de cei 7 feciori, cutremurată de tunetele certurilor între bărbat și soție, a auzit adesea strigându-se cum Scriptura spune că bărbatul este stăpânul femeii. Adesea au fost strigate cuvintele acestei bătrâne neclintite care se legăna neobosită în scaunul său. Nu făceau nicio impresie asupra ei, dar au avut destulă în mințile celor 7 feciori. Terry mi-a povestit odată că niciunul din acești 7 tineri uriași oameni în toată firea când i-a cunoscut ea, nu ar fi gândit să urce spre o dăire de plecare până ce una din surori nu aprindea o lumânare pornind înaintea lor ca să le arate drumul. Urcau unul după altul, David, Isaac, Hiram, John, Christoph, Andrew și Franklin, o adevărată procesiune, și surorile erau Rebecca și Mary, femei înalte, așa cum și frații lor erau înalți, supuse, arse de același foc lăuntric. Tatăl se împotrivise să se mărite tinere, pentru că și el și feciorii aveau nevoie de serviciile lor, așa că s-au măritat târziu, luând bărbați de o condiție socială mai umilă decât a lor. 2. Povestea ar trebui să înceapă când Andrew a părăsit casa părintească la 21 de ani, pentru că Andrew, el însuși, și-a socotit viața începând de atunci, considerând fără preț anii în care nu făcuse altceva decât să muncească cu palmele și trupul. Nimeni nu părea că își amintește prea mult despre el de pe vremea când era copil sau numai un băietan. Odată a spus cineva, o bătrână care le fusese vecină câteva vreme. Băiatul ăsta a avut întotdeauna mâini de un bătrân. Ai lui spuneau că s-a născut cu mâini bătrânești. Doar un singur lucru aș putea nota despre adolescența lui, numai pentru că pe acesta îl cunosc, și anume că avea un soi de humor supus, pe care de altfel și l-a păstrat toată viața. Am crezut câtva timp că humorul acesta e colorat uneori cu oarecare cruzime, deși știam că asta se întâmplă fără voia lui. Dar am întâlnit odată un bătrân care l-a cunoscut pe vremea când era copil și care i-a fost coleg de școală, la o școală cu o singură cameră, unde mergea în acele câteva luni de iarnă, când nu era de lucru la fermă. Bătrânul scuipă, scoțându-și luleaua dintre dinți și gândi. Andrew, când era băiat mic, putea să se schimonosească în așa fel încât făcea și o pisică să pleznească râzând de el. Și în timp ce noi ne striveam de râs și institutorul alerga nebunit, el era singurul care rămânea serios. Oricum ar fi fost humorul acesta, era întotdeauna bine stăpânit sub fața lui serioasă. Nu-și schimba expresia decât incidental, când spunea una din glumele lui uscate. Niciodată nu îi smâcnea în râs și pentru că se stăpânea era adesea amărăciune în glumele sale, iar râsul era tăcut sau în cel mai bun caz dintr-un singur sunet gutural. Odată l-am întrebat, ce ai făcut în toți acești ani ai tinereții? Fața ei se întunecă. Am muncit pentru tatăl meu, a răspuns Cut. Sora sa, Mary, mi-a mărturisit odată. Papa voia ca Andrew să rămână la fermă pentru că se putea conta pe el. Era singurul dintre băieți de care era sigur că duce un lucru până la capăt la timp. Avea un simț teribil al datoriei.
Bănuiesc că știi că ura toate lucrurile, acelea pe care era silit să le facă, îi spusei. Asta n-avea nicio importanță pentru el, răspunse viguros, zâmbi. Și nici pentru papa, adăugă. Era femeie bătrână atunci, foarte grasă, vulgară, oarecum neglijentă. Atâția ani de trai cu un om inferior au făcut-o să uite îngrijirea de sine. Dar când zâmbea, se zăreau ochii familiei aspri, neînfricați, albaștri. Și toate acestea, anii adolescenței lui Andrew au fost înspăimântători, pentru că erau anii războiului civil. 4 feciori plecaseră să lupte în nord. David, Hiram, Isaac, John porniseră de acasă în uniforme cenușii, schimbându-și pentru un răstimp războiul lor împotriva diavolului cu un război împotriva soldaților federali. 2 dintre ei au fost răniți, altul a fost ținut prizonier mult timp într-o închisoare din nord. Niciodată nu l-am auzit pe Andrew aducând vorba despre lucrurile acestea. Numai într-o zi mi-a mărturisit că nu-i mai place supa de mazăre de când s-a întors Isaac din război și a spus că o mâncat de 3 ori pe zi în închisoarea federală. Și era atât de proastă, adăugă Andrew cu zâmbetul lui uscat, încât Isaac spunea că trebuia să sară în cazan ca să poată găsi boabele de mazăre. Iar când cel mai mic dintre copiii săi, o fată, s-a apropiat de Andrew să-i spună că se robodește, el și-a ridicat ochii din carte, rostind cu privirea aceea piezișe. Nu știu de ce mi-a fost dat ca toți cei 3 copii ai mei să se căsătorească cu Yankee. Nume care se da pe vremuri locuitorilor din nordul Statelor Unite, New England, astăzi se aplică în general tuturor americanilor. Da, aceasta era a 3-a amintire a lui și niciodată nu a auzit, pronunțându-se numele lui Abraham Lincoln în fața lui, fără să se comenteze uscat, aproape întotdeauna cu aceleași cuvinte. Lincoln a fost un bărbat mult prea supraestimat. În casa lui Andrew am crescut fără să știu că Lincoln era un erou național sau că peste ocean, în America, copiii au vacanțe la școală în ziua lui de naștere. Dar războaiele și faptele oamenilor nu aveau nicio importanță în viața lui Andrew. Cândva, în anii adolescenței sale, când își slujea părintele, tăcut și plin de ură, a simțit vocația sa misionară. O știu, pentru că povestea aceea scurtă a vieții sale pe care a scris-o, cu asta începea. În ceea ce îl privea pe el, era aurora vieții sale, adevărata sa naștere. La vârsta de 16 ani, scria, am primit cel dintâi nivel al chemării divine către câmpul misionar. Mai întâi, punându-i multe întrebări, am refăcut istoria aceasta legând împreună răspunsurile sale. Desigur, era inevitabil că trebuia să devină și el predicator al Evangheliei. Era peste putință să ți-l închipui pe oricare dintre bărbații aceia preot. Ei erau cu toții predicatori, nu preoți, și așa era și Andrew. Cred că lucrul acesta era inevitabil. Ca toți să ajungă predicatori. Erau destule motive pentru asta, în afară de prilejul pe care îl căpătau de a-și putea exercita autoritatea personală asupra vieții și minții altor oameni. În acel timp se dădea lupta pentru o înaltă poziție socială. Predicatorul într-o comunitate era un șef și în alte privințe, iar un tânăr ambițios, doritor de putere, a nevoie putea găsi o cale mai bună ca să o dobândească. Și acești 7 bărbați tineri erau toți ambițioși și iubitori de putere. Andrew însă mi-a mărturisit că la început nu se gândea să se facă misionar. Nu se gândea măcar că va trebui să-și părăsească ferma părintească. Avea în amestecul său curios o iubire puternică pentru casă. Cred că asta se datora timidității sale fizice, care îl făcea să iubească siguranța și adăpostul. Dacă nu s-ar fi născut într-o epocă religioasă, ar fi devenit un erudit, închis toată viața într-o cameră caldă, tapisată cu cărți. L-am văzut întorcându-se dintr-o aspră călătorie pe jos sau pe măgar, după ce străbătuse o jumătate de provincie chineză și simțindu-se copilărește de confortabil, cu o masă, o ceașcă de ceai fierbinte și un jărate cu bun. E bine să fie acasă, o ce bine-i să fie acasă, murmura pentru sine. Niciodată n-am părăsit casa fără o luptă interioară, mi-a spus când era bătrân. Dar se născuse cu o conștiință neodihnită, mâniată și niciodată nu l-am văzut amânându-și ceasul plecării sau evitând cea mai dificilă sau mai primejdioasă călătorie. Și pentru că era atât de riguros cu sine, era fără milă în judecata lui față de semenii săi mai mici. L-am auzit exclamând împotriva unui tovarăș misionar. Nu-i place să-și părăsească confortul casei sale, e leneș.
Dacă n-ar fi fost ispitit el însuși, sau dacă fiind ispitit ar fi cedat câteodată, ar fi fost mai blând cu tovarășii săi, dar rămânea neînfrânat față de slăbiciuni, așa cum sunt toți cei destul de tari față de propriile lor ispite, pentru că el era destul de tare ca să iasă învingător din cea mai mare luptă a vieții sale, lupta între simțul datoriei și strania sa timiditate fizică. Aceasta e istoria vocației sale. Un misionar din China a venit să predice în Old Stone Church din Lewisburg, West Virginia, și și-a povestit istoria vieții sale. Andrew, care avea pe atunci 16 ani, se afla împreună cu ai săi, ascultând povestea aceea, în care nu era vorba decât de hazard, primejdie și desperată nevoie de oameni, și ascultând-l cu plin de frica. I-a fost atât de frică încât a fugit acasă singur și a evitat să mai dea ochi cu misionarul. Dar tatăl său a invitat duminică la masă pe bărbatul acela slab și înalt, iar acolo nu l-a mai putut evita. Misionarul, privind lungul șir al feciorilor, a întrebat întorcându-se către tatăl lor: din toți aceștia pe care i-ai zămislit, n-ai să dai vreunul Chinei? N-a răspuns nimeni. Tatăl era surprins. Altceva este să te duci să asculți odată pe un misionar, să-i dai o masă bună după aceea și să-l călăuzești apoi către biserica vecină, și altceva este să-i dai un fiu. N-aș vrea să intre așa ceva în capul băieților, spuse Deborah hotărâtă de la celălalt capăt al mesei. Dumnezeu cheamă, rosti cu liniște misionarul. Ia mai ia puțin puicul sos, se repezi tatăl. Deborah, mai dă aici niște cartofi. Becky, adu puțină pâine caldă. Mănâncă, omule, suntem oameni solizi aici. Nu a răspuns nimeni, dar teroarea l-a cuprins pe Andrew. Dacă Dumnezeu îl va chema pe el, mâncarea îi se oprea în gât. După aceea, săptămânii întregi a fost terorizat. Cred că am pierdut 5 kg, spunea, amintindu-și amănuntul acesta cu 50 de ani în urmă. Îi era teamă să-și spună rugăciunea, nu cumva să-l cheme Dumnezeu în timp ce se ruga. Se silea să nu rămână niciodată singur, s-ar fi putut despica cerul și glasul lui Dumnezeu, s-ar fi putut coborî asupra-i poruncii. Niciodată nu i s-a părut casa atât de caldă, atât de sigură. Și totuși se simțea foarte prost. Fugeam de Dumnezeu, scria când era bătrân. Știam asta și mă simțeam foarte rău. Deoarece pentru el era o nevoie organică să simtea curat drumul între el și Dumnezeu. Iar acum, orice ar fi făcut, se simțea urmărit de Dumnezeu. Maică sa l-a oprit într-o zi. Ce s-a întâmplat cu tine, Andy? Arăți la față ca și cum ai avea gălbinare. Multă vreme nu a voit să-i spună ceva, dar de data aceasta îl ținea strâns de umăr și era mai înaltă decât el. În cele din urmă a mărturisit în șoaptă și ochii i s-au umplut de lacrimi. Mi-e teamă că simt chemarea, spuse. Ce chemare? A întrebat maică sa. Uitase cu desăvârșire pe misionar, către țările străine. Vezi de treabă, îi spuse ea cu vigoare, tatăl tău nici nu va băi să audă de așa ceva. Temeiul lui tu ești, ție îți va lăsa în stăpânire pământul. Bănuise că nimic nu l-ar fi putut înfuria mai mult pe Andrew să-i se spună că asta are ceva de a face cu chemarea lui Dumnezeu. Sufletul i s-a răzvrătit la auzul cuvintelor mamei sale. Își smulse umărul din mâna ei și se depărtă. De rămasă afirmă în niciun caz nu ar fi rămas cu sau fără chemare. Pentru câtva timp, spaima lăsă loc mâinii, se duse în pădure singur și acolo strigă hotărât către Dumnezeu. Am supus inima mea care nu voia să se plece, scrie Andrew. Am strigat către Dumnezeu. Aici sunt, Doamne, trimite-mă. Îndată pacea s-a pogorât în sufletul meu. Nu mai mi-era frică, m-am simțit puternic. Când am renunțat la voința mea, puterea lui Dumnezeu a coborât asupra mea. Și Dumnezeu m-a trimis. Așa a fost hotărâtă viața lui. Dar n-a mărturisit nimic atunci. A făcut planuri ani întregi. Trebuia să slujească tatălui său încă 5 ani. Știa, pentru că așa se întâmplase și cu ceilalți fratei săi mai mari, că în ziua când va împlini 21 de ani, tatăl său îl va pune să aleagă. Ori rămâne acasă și primește simbrie pentru munca pe care o făcuse până atunci pe degeaba, ori îi se dă un cal bun și $100 și pleacă în lume. Toți ceilalți se hotărâsără pentru plecarea anume. Va face și el la fel. Nu va spune nimănui, dar va pleca pe la colegiu și apoi la seminar și se va pregăti pentru viața pe care vrea să o ducă. Inima începea să-i bată numai gândindu-se la asta. Cărți. În sfârșit va avea destule cărți. Întotdeauna i-a fost foame de cărți și niciodată n-a avut destule la școală. Unul din lucrurile pe care le-am auzit adeseori repetându-le era: am iubit școala. De fapt, nici nu cred că am auzit cu vreun alt prilej cuvântul iubire în legătură cu el însuși.
Dumnezeu a iubit atât de mult lumea, asta auzeam destul de des. Era curios să-l auzi însă spunând, am iubit. Îmi aduc aminte de lucrurile acestea pentru că pe atunci tocmai mă duceam și eu la școală și nu eram deloc sigură că o iubesc. Și apoi, niciodată nu-mi trecuse prin cap că Andrew ar putea iubi și altceva în afară de Dumnezeu. Până a împlinit, deci, 21 de ani, a plecat cu vocația sa, arzându-i inima. Viața lui începe și nenorocul lui era că începea prost. Istoria scrisă de el spune că n-a intrat imediat la colegiu. Războiul civil întrerupsese toate școlile și, deși frații lui mai mari, după ce se întorseseră acasă și înainte de a pleca definitiv, învățaseră ceva pe ceilalți copii, totuși el era foarte slab pregătit. Așa că a stat un an în Frankfurt Academy, nu știa mai mult decât atâta, și de acolo a plecat la Washington și Lee University, unde se dusese Hiram cu puțin timp înaintea lui. Am aflat despre anii aceia pentru întâia oară când eram copil. Cotrobăiam rafturile cu cărți în casa misiunii, așezată pe o colină deasupra fiului Yangtze, înfometată de citit așa cum fusese și Andrew. Toate cărțile din lume nu mi s-ar fi părut destule și în acea casă a misiunii erau foarte puține cărți profane. Așa că plecând Andrew într-una din călătoriile sale misionare, am făcut ceea ce n-aș fi îndrăznit să fac când era el acasă. Am intrat în biroul lui să caut din nou prin rafturi și de altfel fără prea mari nădești, pentru că le cercetasem odată și citisem viețile lui Plutarh și pe Iosefus și martirii lui Fox și orice altceva în care bănuiam că s-ar putea ascunde o poveste. În acea zi eram atât de desnădăjduită încât am luat comentariul asupra Bibliei de Gaichi și l-am pus la loc numai decât. Era chiar mai rău decât nimic. Atunci m-a hotărât să caut prin sertarele vechiului său birou. Îmi amintisem că văzusem acolo cărți, când din întâmplare Andrew deschidea sertarele în fața mea. Dar privind cu atenție am găsit numai catastifele misiunii, păstrate la zi meticulos cu scrisul lui puțin tremurat, pentru că suferise odată un atac de insolație care aproape îl omoruse și de atunci îi tremura puțin mâna dreaptă când scriam. Am deschis sertar după sertar, într-unul am zărit o grămadă de suluși curioase de hârtie pergament. Erau foarte prăfuite și nimeni nu se mai uitase la ele de multă vreme. De fapt, unele dintre ele nici nu fuseseră deschise. Le-am luat unul câte unul și le-am desfăcut. Pe ele erau tipărite cuvinte latinești. Tocmai studiam atunci limba latină și mă mirau cele 3 cuvinte care îi întovărășeau mereu numele. Magna cum laude. Ce înseamnă asta? M-am dus eu să o întreb pe Carrie. Ea era în dormitor, țesând cu iuțeală un ciorap. Picioarele lui osoase, umblând mile întregi în fiecare zi pe drumurile misiunii, pe piatra orașelor și pe cărăți prăfuite îi dădeau mereu de lucruri lui Carrie. Fața ei se lumină de mândrie auzindu-mi întrebarea. Tatăl tău a ieșit din universitate premiat la toate materiile îmi spuse. Mulți ani și după aceea am intrat și eu la colegiu și aproape că mă simțeam insultată, când, cercetându-mi notele, numai bine și foarte bine, vedeam că nu spune nimic. Dar nu spunea nimic pentru că nu se aștepta la mai puțin de la copilul lui. Și mi-e teamă că de fapt se aștepta chiar la mai mult. Odată spre mirarea mea am luat 99 la geometrie, obiect la care nu am fost niciodată tare. Frumoasă notă, spuse Andrew, rezervat. Apoi adăugă repede. 100 ar fi fost o notă și mai frumoasă. În colegiu a fost înspăimântător de sărac. Mi-l închipui înalt, cu umerii puțin aduși înainte, dar cu acel aer de mare actor din lume, și bănuiesc că trebuie să te pricepi puțin și în negustorie ca să vinzi Biblii. Mi-l închipui apropiindu-se de o casă, prăpădită de timiditate. Îmi închipui o gospodină vretnică, deschizând ușa dimineața în zori, sau după ce a strâns masa, ca să dea cu ochii în prag de un tânăr înalt, cu umerii aplecați, roșu la față, arătându-i o carte. Doamnă, vând Biblii. Nu știu dacă... Avem deja o Biblie, îi răspundea ea fără îndoială cu vigoare. Desigur că orice casă avea o Biblie. Nu era oare o țară creștină? Îi închidea ușa în față și se întorcea la vase. O Biblie, ce l-o fi apucat? Am înțeles la sfârșitul lunii, scria Andrew, că Dumnezeu nu m-a chemat ca să vând ceva. Așa că s-a întors înapoi la părintele său, neștiind ce ar putea face altceva. Iar tatăl său, cu destulă ironie, l-a plătit destul de generos, deși pentru Andrew nicio simbrie nu era prea mare, pentru munca pe care o ura. În acei ani petrecuți la colegiu a păstrat ca o taină în sine hotărârea de a se face misionar.
Și ce bine știa Andrew să-și păstreze hotărârile. Putea să tăinuiască ani de zile un plan și să-l alcătuiască până în ultimile amănunte. Ani în urmă, puterea aceasta de a-și ține gândurile ascunse a fost un timp pentru Carey și exaspera pe tovarășii lui misionari. Andrew descoperise de vreme că cel mai bun mijloc de a duce la bun sfârșit un lucru care îi plăcea este să-l facă fără să spună cuiva. Dar cum vara se sfârșea, trebuia să spună tatălui și mamei că se duce la seminar ca să se pregătească pentru misionarism. Își păstrase simbriile până la ultima para, iar fratele său John tocmai se însurase cu o văduvă bogată și îi făgăduise să-l ajute, împrumutându-i ceva bani. David, atunci predicator într-un orășel din apropiere, se arăta de asemenea încurajator. Vorbi părinților și întâmpină pe loc înspăimântătoarea rezistență a tatălui. Nebunie curată, strigă bătrânul, scuturându-și coama albă pe creștet. Du-te și predică dacă vrei, deși cred că 6 din 7 feciori e cam prea mult. Dar să bați drumurile prin străinătăți, asta e de neînțeles. Destul că înțelege Dumnezeu, răspunse Andrew. Era desigur cel mai încăpățânat om din câte am cunoscut, când simțea chemarea lui Dumnezeu. Așa că știu că mânia și strigătele tatălui său n-au făcut decât să-l întărească pe drumul pe care pornise. Care ar fi fost părerea maicăsii dacă ar fi judecat singură? Nimeni nu poate spune. Dar când a auzit verdictul bătrânului, s-a îmblânzit numai ca să-l contrazică. Nu-mi pasă, Andy, a început el legănându-se în scaun. Fă ce-ți place, dar își cer un singur lucru, băiatul meu. Făgăduiește-mi ca să mă asculți. Răsuflând ușurat, recunoscător, îi făgădui. Desigur că-ți făgăduiesc, mamă. Nici nu-și imagina ce așteaptă. N-ai să pleci până ce nu-ți vei găsi o nevastă care să meargă cu tine, adăugă maică-sa legănându-se în scaun. N-am să fiu liniștită decât știind că ai o nevastă care să-ți scoate de grijă. Aproape ca leșinat. Nevastă? Nu se gândea la așa ceva. Nu-și închipuise niciodată că are să se însoare. Nevastă, când trebuia să doarmă în țări stranii, primejdioase. O femeie. Nu cunoștea niciuna. Cum am să găsesc o femeie care să vrea să vină cu mine? Murmură. E ca și cum m-ai oprit să plec. Hai, nu fi prost, îi răspunse blând maică-sa. Se găsesc întotdeauna femei doritoare să se mărite cu orice lucru, care are 2 picioare în pantaloni. Andrew pe că a amențit. Ce-i spunea maică-sa nu liniștise deloc. În cele din urmă se pare că a lăsat totul în hotărârea lui Dumnezeu. Asta nu înseamnă că n-a făcut oarecare încercări el însuși, dar au fost zadarnice. Nu le cunosc în amănunte pentru că a păstrat întotdeauna cea mai strictă tăcere asupra eșecurilor sale, de orice fel ar fi fost, și le uita repede. Dar într-o seară, când era foarte bătrân, mi-a mărturisit unele lucruri. În acei ani stam puțin cu el în fiecare seară, ca să aibă pe cineva cu care să vorbească dacă ar fi dorit. A vorbit mult în acele ceasuri. Nu o povestire consecutivă, ci fruntuți de evenimente alese la întâmplare din 3 sferturi de viață. Trebuia să le leg eu împreună. Îmi spuse deodată brusc într-una din acele seri. Ai fi putut avea pe Jenny Husted ca mamă. Cum? Am exclamat. Îmi era peste putință să mă închipui altă mamă decât pe Carey. Am prins pe loc necaz pe Jenny Husted asta. Cine era? Mă muncea mult în seminar din cauza păgăduielii pe care o făcuse mamei, începu el privind în înjăratecul. Am observat multe fete tinere. De la distanță se înțelege, adăugă repede. Dacă mi se părea potrivită, devotată și bine întemeiată în credință, o întrebam întâi dacă s-a gândit vreodată la străinătate. Mi se părea prudent să verific sentimentele ei în acest punct, înainte de a trece mai departe. Toate mi-au răspuns negativ. Dar cine era Jenny Husted? Am întrebat. Predica mea de încercare, continuă el ca de obicei, fără să-i pese de întrerupere, a fost judecată ca fiind foarte bună. De fapt atât de bună încât a fost publicată într-un ziar ecleziastic. Era intitulată Necesitatea de a răspândi Evanghelia la păgâni, cu specială referință la doctrina predestinării. După publicare am primit o scrisoare de la o domnișoară, Jenny Husted. Îmi susținea călduros părerile mele și am intrat în corespondență. Locuia în Louisville, Kentucky. În ultimul an de seminar i-am cerut permisiunea să-i fac o vizită. Am avut o puternică presimțire că Dumnezeu a chemat-o să-mi fie soție. Am făcut călătoria aceea lungă sub această impresie, dar când ne-am întâlnit am înțeles că mă înșelasem. Ce s-a întâmplat? Am întrebat curioasă. Pur și simplu mă înșelasem, repetă cu hotărâre și nu mai adăugă nimic. Cel puțin spunem cum arăta, am stăruit foarte dezamăgită.
Nu mai amintesc că rosti cu multă demnitate. Niciodată n-am aflat mai mult asupra acestei întâmplări. Nu mi s-a părut totuși că locul lui Carrie, ca mama noastră, fusese serios amenințat. 3. Am lăsat la o parte rolul lui Carrie în întâlnirea și căsătoria lor. De fapt, în ceea ce îl privește pe Andrew Carey, întrucât era Carey, a avut foarte puțină importanță. Ea era providențiară, în sensul că Dumnezeu potrivise în așa fel încât în vara în care s-a terminat seminarul și care era gata să-și împlinească și vocația, ținut pe loc numai de promisiunea făcută mamei sale, a întâlnit o fată care să accepte, ori să pară că acceptă, să plece cu el misionară. Venise la casa lui David în acea vară, cum făcuse și cu o vară mai înainte ca să studieze cu fratele său. David era un savant în limbile sanscrită, ebraică și greacă, fără să mai menționez alte limbi biblice importante. Și pe lângă acestea, Andrew îl înlocuia pe David în bisericile învecinate. Era un bun prilej de practică și în același timp putea câștiga și ceva bani, iar Andrew, fără îndoială, avea nevoie de practică. N-a putut niciodată să scape în întregime de marea sa timiditate. O anumită îndoială secretă asupra lui însuși, ca om, se amesteca cu certitudinea lui ca mesager al lui Dumnezeu. Nu s-a îndoit niciodată în ceea ce privește călăuzirea sa dumnezeiască. N-a avut niciodată îndoială asupra dreptății sale. Cred însă că niciodată n-a putut uita cuvintele doamnei Pettigrew. Toată viața sa a admirat cu oarecare pismă pe tinerii frumoși și deștepți. Mulți tineri chinezi frumoși și deștepți au făcut ce au voit din el, asta e sigur. Totuși, în pofida doamnei Pettigrew, ajunsese mai bine decât bănuia el. Părul său roșu, stufos din copilărie, se întunecase și se ondulase. Știu că lucrul acesta a mirat pe multă lume, pentru că schimbarea se făcuse repede și începuse să-l necăjească oamenii că-și cănește părul, spre marea lui oroare. Carey mi-a spus că atunci când a văzut întâia oară, părul îi era roșu, dar că în vara când a cerut-o în căsătorie, în aceeași vară când s-au luat și a plecat în China, părul ajunsese negru. Era, spunea Carey, destul de frumos. Dar sprâncenele i-au rămas bărane și mustața roșcată, iar mai târziu, când umbra printre chinezi și își lăsase barbă, aceștia numeau barbă roșie, deși cei care îl cunoșteau îl porecliseră, pentru că toată lumea în China are o poreclă, nebunul după cărți. E adevărat, a iubit toată viața cărțile, până în ziua când l-am înmormântat cu micul său Nou Testament în grecește, care făcea parte mai mult decât oricare din noi din însăși ființa lui. Am o fotografie de-a lui din vara când s-a căsătorit cu Carey. După obiceiul timpului, el sta pe scaun, iar ea în picioare alături, cu mâna așezată rigid pe umărul lui. Dar e sigur că el nu știa că este o femeie alături. Privea afară din fotografie, cu privirea pe care o cunosc atât de bine, privire compusă din maxilarele lui voluntare, ochii aceia copilărești și limpezi și o frunte frumoasă sfântă. Fruntea lui netulburat a rămas neschimbată, deși ar fi împlinit 80 de ani dacă ar mai fi trăit încă 2-3 luni până în vară. Niciodată n-am știut bine care din aceste 3 părți ale figurii sale era cea mai neschimbătoare, dar cred că era fruntea, era vastă și netedă, pielea albă transparentă, purta casca colonială bine apăsată pe ochi, așa că soarele care îi negrise obrajii nu i-a atins niciodată fruntea. Dimineața, după obișnuitul ceas de rugăciune, singur în biroul său, avea întipărite pe frunte 3 dungi roșu aprinse, așa cum își aplecase capul pe degetele sale răspirate. Dar umbrele dispăreau curând, lăsând întința lui frunte netedă și albă. N-a cherit niciodată, iar părul său negru a crescut cu timpul mai subțire și argintiu. Pentru că n-a suferit niciodată, a trăit lucrul acesta extraordinar și atât de rar. O viață cu desăvârșire fericită. Și niciodată o dungă nu a brăzdat fruntea sa cu adevărat nobilă. Am lăsat din adins la o parte rolul pe care l-a avut Carey în povestea aceasta. În lungile seri ale bătrâneții sale îl întrebam adesea fel de lucruri. Cum arăta mama când ai luat-o?" l-am întrebat odată. A privit înjărat tecul pe care îi plăcea atât de mult să-l aibă în căminul camerei sale. A întins mâinile spre pară. Dispăruseră urmele tinereții cheltuite într-o fermă. Erau mâini de savant, destul de mari, foarte subțiri și cu degetele fiind desenate, cu unghiile meticulos îngrijite. Dar de altfel nu l-am văzut vreodată altfel decât curat și îngrijit. Niciodată în copilăria noastră sărăcăcioasă sau în anii din urmă ai vieții sale, nu l-am văzut altfel decât bărbierit proaspăt,
cu gulerul său înalt și rigid, alb, curat, cu părul bine pieptănat. Era pretențios, cu toată sărăcia noastră. Nu a vrut niciodată să aibă mai mult ca 2 costume de haine. Dacă avea mai mult, le dădea altuia care avea nevoie de îmbrăcăminte și hainele acelea le putea până ce se toceau, dar el era întotdeauna proaspăt și curat. Oriunde ar fi mers, călătorind și petrecând nopțile în nici hanuri murdare chinezești, nu-și începea ziua fără să se îmbăieze, într-un fel sau altul, și niciodată nu l-am văzut cu mâinile murdare. Mama ta, reflectă, nu mi-amintesc exact, avea părul și ochii negri și îi plăcea să cânte. Cum ai cerut-o în căsătorie?" am întrebat curajoasă. Era stânjenit. I-am scris o scrisoare," spuse. Se gândi o clipă, apoi adăugă. Mi s-a părut singurul mijloc posibil de a-i spune totul limpede, ca să poată reflecta cu grijă. Tatăl mamei nu voia să o mărite cu tine, nu-i așa?" spuse eu, ca să-i ajut amintirile. Răspunse liniștit. Au fost niște fleacuri la început, dar nu le-am tolerat. Era un om pătimaș, deși un om bun în felul lui, dar foarte încăpățânat. Nu prea îmi place să am de-a face cu oamenii încăpățânați. Și atunci, ne-am căsătorit și am plecat de-a dreptul în China. Mi-aduc aminte că nimeni nu ne spusese că în tren se găsesc și paturi, de aceea am stat în picioare. Cineva îmi spunea că ai cumpărat numai un bilet, adăuga eu zgândărindu-l. O, asta nu s-a întâmplat așa. Vrei să spui că e numai o poveste scornită? Desigur că am cumpărat și al 2-lea bilet, îndată ce mi s-a atras atenția, spuse. Și râse singur, cu râsul lui uscat aproape tăcut, pentru că fusese atât de necunoscător în ale biletelor și călătoriei. Hazul era că niciodată nu și-a dat seama că e un nepriceput în tot ce privește afacerile lumii din afară. Biletele și complicațiile călătoriei îl înspăimântau, deși într-un fel sau altul ajungea întotdeauna la destinația propusă. Izbutea asta pentru simplul motiv că era foarte devreme în port sau la gară, așa că dacă din întâmplare se suia în alt vapor sau alt tren, se găsea întotdeauna cineva care să descopere greșeala în timp util și să-l coboare, indicându-i unde să se suie. Călătorea firește distanțe de necrezut și cu orice mijloc avea la îndemână. Totuși niciodată nu l-am văzut la vreo plecare cu vaporul sau trenul, fără ca să nu ne dăm seama cât era de nefericit și cât de adânc se îndoia că va ajunge vreodată la destinație. Îndoială care se completa cu certitudinea că nu se va întoarce niciodată. Și cu toate acestea, de obicei cu ajutorul unei persoane caritabile care îi înțelegea spaima, se întorcea întotdeauna sănătos acasă. Era din principiu împotriva oricărui lux, deși în taină iubea confortul, n-a voit niciodată să audă de călătorie în clasa 1 și până a îmbătrânit nici în clasa a 2. Când s-au introdus trenurile în China, era tot atât de pasionat ca un copil și făcea o imensă plăcere să călătorească în tren prin ținuturile pe care le străbătuse până atunci pe jos sau pe măgar. Dar ani de zile a refuzat cu îndârjire să călătorească altfel decât în clasa a 3-a, unde bănci erau niște scânduri înguste, iar dacă nu l-am fi observat, s-ar fi suit chiar într-un vagon de clasa a 4-a. Vagon de curis, numele care se dă hamalilor și muncitorilor de rând în tot Orientul. Și asta nu pentru că era zgârcit și ar fi vrut să strângă banii pentru mine. Era zgârcit pentru Dumnezeu, astfel ca tot ce avea să meargă în folosul cauzei pentru care își închinase viața și pentru care închinase brutal și inconștient și toate acele vieți față de care era răspunzător. Luna sa de miere pe vaporul cu care a străbătut Pacificul a petrecut-o îmbogățindu-și cunoștințele de limbă chineză. Începuse să o studieze cu luni înainte. Își împărțise ziua ținând seama de acest studiu, așa cum a procedat toată viața. Un anumit număr de ceasuri în fiecare zi era închinat studiului limbii chineze, alte ceasuri pentru ebraică și greacă. A citit întotdeauna Biblia în aceste limbi. Marea nemulțumire a vieții sale era traducerea nesatisfăcătoare a Bibliei în englezește, iar mai târziu versurile mediocre din limba chineză. Cu toată credința sa absolută, era un savant desăvârșit și n-a socotit niciodată vreo traducere a Bibliei ca un cuvânt final al lui Dumnezeu. Cuvântul final al lui Dumnezeu se afla ascuns undeva în originalul ebraic sau grec, iar pasiunea vieții sale era să descopere adevărul acestui cuvânt. Prima erezie pe care a rostit-o și era plin de erezii inconștiente, pe care nu voia niciodată să le recunoască ca atare, a fost că ei greșeau cu toții, traducând cuvântul zi în primul capitol al Genezei.
Nu semnal zi, ci perioadă. Dumnezeu a creat lumea în 7 perioade, obișnuia să spună, dar nu avea nicio încredere în savanți, în studiile lor asupra începutului omului. O ceată de bătrâni înnebuniți, după câteva zgârieturi găsite în vreo peșteră. Punea el concedindu-i pe toți. Iar pe Darwin îl socotea un suflet stăpânit de diavol. Evoluție, exclama morocănos, diavoluție, i-aș spune. Și cu toate acestea putea asculta plin de admirație și respect un arheolog biblic povestind descoperirea ruinelor Nivei sau Tirului. Putea asculta cu înspăimântată umilință a credinței orice fantezie despre împlinirea vechilor profeții, orice nebunie în legătură cu vreun miracol, orice închipuiri și despre reînviere, cum nu se găsesc în niciunul din romanele acelea pe care el refuza disprețuitor să le citească, pentru că nu erau adevărate. Se zbârlise deci cu bucurie în studiul limbii chineze. Era de fapt un geniu în toate limbile și îl desfătau complicațiile chineze, aspiratele și non-aspiratele, tonurile ascendente, neutre, descendente, exclamatorii, toate acele umbre fine și deosebiri și de sens, de construcții. Vorbea limba chineză cum puțini albi au vorbit-o cu multă simțire și precizie literară. În cele din urmă ajunsese mai mult decât engleza, limba sa maternă. O vorbea cu mult mai mult. Odată într-o biserică americană, când se dusese acasă în vacanță, se ridică să se roage înaintea unui public numeros. Cum făcea întotdeauna, rămase multă vreme în tăcere, să-și golească mintea de orice altceva afară de Dumnezeu. Apoi, simțind că a rămas singur cu Dumnezeu, a început să se roage și rugăciunea o rostea în limba chineză. Numai când ajunsese la jumătate a înțeles ce se întâmplase. Se opri și apoi continuă în englezește, dar nu era cu adevărat o rugăciune. Era conștient acum de prezența celorlalți, iar Dumnezeu nu mai era acolo. De fapt, puțini chinezi vorbeau atât de precis ca el, pentru că puțini cunoșteau ca el sintaxa limbii. Există o cărțulie pe care a scris-o odată asupra idiomelor chineze, un studiu cu adevărat valoros, scris concis, așa cum obișnuia el întotdeauna. Și caracteristică, după ce terminase corecturile și i s-a cerut să facă un index, a refuzat să-l facă spunând, nu e jignitor pentru cineva să caute în carte amănuntul de care are nevoie, dacă simte nevoia să-l afle. Precizia științei sale, totuși, făcea ca vorbirea sa chineză să fie prea literară și, de fapt, adesea întrecea puterea de înțelegere a oamenilor obișnuiți. Îmi amintesc că una din obiecțiile sale de o viață întreagă împotriva lui Kerry era o anumită neîngrijire în pronunția chineză. Mama voastră, se plângea el către noi, nu vrea niciodată să învețe că anumite cuvinte sunt aspirate. O implora căci urechea sa senzitivă suferea cumplit. Kerry, te rog, cuvântul ăsta e aspirat, la care ea răspundea. Ce le-a face? Nu e nevoie să fiu pesticită. Atâta timp cât ei mă înțeleg. Și de altfel, oamenii de rând mă înțeleg mai bine pe mine decât pe tine. Nu era nimic de făcut, pentru că remarca aceasta din urmă era întru totul adevărată. Când privesc înapoi la cei 80 de ani ai vieții lui Andrew, înțeleg că schema vieții acestuia a fost simplă. Primii 28 de ani au fost ani de luptă și de pregătire, trăiți cu încăpățânată persistență până în clipa când s-a îmbarcat pentru China. Din acel moment, timp de 50 de ani, viața lui a fost o fericire simplă. În jurul meu, în toate țările din lume, văd oamenii luptându-se pentru a fi fericiți. Luptă în sute de feluri, își pun adesea în sute de lucruri felurite, în noi forme de guvernământ și teorii sociale, în planuri pentru binele public, în adunare de bogății. Nimeni nu poate spune să nu se gândește deloc la ei, la fericirea personală. Oricât și-ar deghiza luptele cu nume nobile de cauză și cruciadă, adevărul amar este că niciun individ perfect fericit nu ia parte în nicio luptă. Andrew a fost cel mai fericit om din câte am cunoscut și el nu s-a luptat niciodată. Își urma drumul senin și încrezător, sigur că își cunoaște drepturile sale. L-am văzut mâniat de alții pentru că luminau drumurile lui Dumnezeu, cei pe care el umbla atât de sigur, dar nu l-am văzut niciodată tulburat sau neîncrezător în sine. Nu l-am văzut niciodată luând spate la o discuție nedemnă cu alții, își păstra drumul cu o mândră liniște. Era magnifică hotărârea aceea limpede a lui. Și nu vreau să admit prostiile care se repeta adesea că religia lui îl investise cu asemenea putere. Religia n-avea nimic de a face cu asta.
Dacă ar fi avut o minte mai îngustă și ar fi ales un Dumnezeu mai mic. Dacă s-ar fi născut astăzi, ar fi ales un alt Dumnezeu. Dar orice ar fi ales, tot Dumnezeu ar fi fost pentru el. Orice ar fi făcut cu aceeași inimă întreagă. Așa cum era, născut în acele timpuri și din acel sânge, și-a ales cel mai mare zeu, și-a pornit în lume să vestească oamenilor că zeul lui era adevăratul, unicul Dumnezeu, în fața căruia toți trebuie să se plece. Era un magnific imperialism al spiritului de necrezut și cu neputință de înțeles, decât de acei care s-au nutrit din el sau crescut în umbra lui. Cei mai mulți sunt dintre aceia care se află încă într-un asemenea imperialism, fără ca să-și dea seama ce sunt. Dar pentru Andrew, imperialismul spiritului era tot atât de firesc cum era de Dumnezeu de a dormi pentru Carol al II-lea. Andrew, de asemenea, avea aceeași naivă și copilă răsărită mine ca și a regelui. Dar ar fi suferit și ar fi fost mirat dacă cineva ar fi spus că e arogant și tiranic. De fapt, nici nu părea astfel. Felul său de a se purta era delicat și demn, pasul său era liniștit, vocea blândă, manierele din întotdeauna corecte. Se stăpânea întotdeauna, în afară de acele subite furii ale sale, când ceva care l-a păsat de multă vreme, izbucnea fulgerător pentru câteva clipe. Toată lumea se temea atunci. Copiii săi se înspăimântau când dădeau fața schimbându-se deodată și zăreau bruscă răspunarea mâinilor. Cineva trebuia să fie lovit, cu mâna sau cu un baston azvârlit după el. Totul se termina într-o secundă și ieșirile acestea se rădeau cu cât îmbătrânea până ce au dispărut cu totul. Cred că s-au distilat într-o tărie difuză, astfel că în ultimii 3 ani ajunsese blând până la nuzul inimii. Dar în tinerețe izbucnea uneori. Știu acum că niciodată nu s-a lăsat înfrântă de furie decât cu rușine și după o adevărată luptă. Nu mă îndoiesc că atunci când își lăsa mâna fulgerător să cadă și apoi dispărea repede din odaie, se ducea în biroul său ca să îngenunche și să se roage lui Dumnezeu de iertare. Dar cred că niciodată nu i-a trecut prin minte să-și ceară iertare vreunui om. Și nu trece asta prin minte nu pentru că ar fi fost omenește mândru. Dacă ar fi văzut că e o datorie a lui să-și ceară iertare, ar fi făcut-o cu bucurie. Niciodată n-a șovăit în fața datoriei, dar important pentru el era să obțină iertarea lui Dumnezeu, să fie sigur că drumul între el și Dumnezeu nu era mânjit. Cu orice preț, calea aceasta de comunicație a fost curată și largă și astfel a trăit fericit. Pentru că avusese această fericire, îmbrățișată de timpurii, o cauză în care a trăit toată viața fără o umbră de îndoială. Nici măcar mintea lui nu l-a trădat. Își păstra mintea sub cel mai aspru control. A murit sigur că a ales și a crezut înțelept, sigur că a executat în tot ceea ce făcuse. Nu sunt mulți oameni care o face de o asemenea fericire. Fiind întotdeauna fericit, avea un farmec personal. Era adesea de o veselie liniștită, câteodată bogat în lume. L-am văzut de multe ori ședând la masă sau în liniștea serii după ce se terminau mâncăririi, cum ochii albaștri îi se aprindeau deodată cu râsul acela tainic și începea sărită. Ce este?" îl întrebam noi, uneori foarte rar în mărturisea, dar de cele mai multe ori, spunea simplu, mă gândeam la ceva. Cred că socotea indiscret orice râs zgomotor. Totuși, câteodată când mărturisea la ce se gândise, izbucnea și se înneca în râs. Întotdeauna rămâneam surprins și după ce ascultam explicația, pentru că lucrul de care râdea el era de cele mai multe ori extrem de simplu. Vreo absurditate oarecare. Harry zâmbea, așa cum zâmbea de vreunul din copiii ei cei mici. Capacitatea de a observa o simplă absurditate era limita maximă pe care o atingea simțul său al humorului. Dar uneori putea deveni dificil, pentru că dacă nu făcea cineva, nu-și putea să se râsul. Bună oară lui îi distrăgeau chiar cele mai așezate femei, dar îndeosebi ura pe cele femei vaste, însoritoare și prea încrezute, pe care civilizația noastră occidentală pare a le fi multiplicat într-un număr considerabil. Odată când era destul de bătrân, ca la mine la masă în fața unei asemenea persoane. Andrew, căruia femeia mică pusă de la început, a păstrat o formidabilă tăcere, refuzând să țină seama de prezența ei, în afară de ușoara plecăciune pe care i-o făcuse la început. Ea, plecărind în felul său volubil, a adus vorba despre balul la care trebuia să se ducă la consulatul american și se întreba dacă ar trebui sau nu să danseze cu tinerii care vor fi acolo de față. Nu dansase niciodată cu bărbați de altă rasă decât a ei.
Andrew își ridică ochii din farfurie atent. Știam că nu poate suferi figura ei, brațele sale grase, goale până la umăr, bustul lui larg, troznind sub corsajul strâns. Grămezile de carne îl dezgustau până la furie. Am zărit în ochii săi absenți, aprinzându-se bine cunoscuta lumină, plină de maliciozitate. A început odată cu acel glas blând, ușor, înșelător. Mă întreb dacă s-ar găsi un chinez care i-am apăsat piciorul pe frumoasă, repede și puternic. Ochii doamnei groase scăpărară. Ia ceva, ia puțină cafea, ce splendidă rochie. Culoarea asta-ți vine atât de bine, întocmai ca ochii dumitale. Se întoarse spre mine fratată și iluminată. Crezi? Da, e splendidă. Am păstrat pantoful pe piciorul lui Andrew, apăsându-l. Își clătina ceașca cu cafea, cu tremurat de râsul lui tăcut, uitând orice altceva în afară de imaginea pe care și-o închipuia, a acestei americance imense, suportând secretul lui colosal, o figură minimă de chinez, pusată de nebunia dansului. După aceea, când i-am făcut observații, pentru că îndrăzneam pe atunci, el a remarcat senin. Ce vrei, eram dator să râd, femeia aia era nebună. Andrew a fost întotdeauna foarte sigur de sine însuși. A fost o mare nenorocire, obișnuia să ne spună Andrew, că mama voastră suferea de rău de mare. Îmi amintesc că i s-a făcut rău îndată ce am părăsit țărmul american. I-am cerut insistent să încerce să se controleze, dar ea părea hotărâtă să se lase în voia soartei. Controlul ar fi fost posibil într-o fire mai puțin încăpățânată. Dar ea a acceptat ca răul de mare să se agraveze, așa că nu s-a făcut bine niciodată. Nu cumva vrei să spui că ar fi putut face ceva, am strigat noi sărind în ajutorul lui Carrie. Omul trebuie să încerce, să se trudească, a remarcă el cu seninătate. În afară de asta, răul de mare avea o sumă de inconveniente. Așa că nu mă închipui, în acea călătorie de nuntă pe un ocean străbătut de caifunuri, că Andrew a fost un bun doctor pentru o mireasă bolnavă. Fără îndoială că a fost plin de atenții cu întrebările sale, dar nu știa ce ar fi putut să-i facă. Lui nu i s-a făcut niciodată rău. Am mâncat, îmi spunea cu inconștientă bucurie, amintindu-și cele dintâi stridii crude în acea noapte ieșind din Golden Gate. Erau atât de crude încât cea dintâi stilie i-a alunecat pe gâtlej înainte ca să o poată înghiți, așa că nu i-a cunoscut gustul. Pe a doua a mușcat-o zdravăn, cu puțin piper și sos de tomate, remarcă el blând. Le-am găsit bune de mâncat. Cred că am înghițit 12, dar am regretat mai târziu că nu m-am oprit la 6. N-ai suferit de rău de mare?" am întrebat noi răutăcioși. Deloc, răspunse, niciodată nu mi-a fost rău pe mare. Am avut numai un sentiment de regret câteva ceasuri. Dar m-am gândit la altceva. Avea o constituție de oțel și o digestie pe care nimeni nu o putea tulbura. Pusese fără să știe cât se poate de aproape de răul de mare. Și n-a putut totuși niciodată înțelege torturile pe care le îndura, legănându-se trupul atât de delicat al lui Carrie. Dar Andrew n-a fost bolnav niciodată în niciun fel. Ani de zile, în călătoriile sale, a mâncat ce i s-a dat. Ouăle răscoapte era o delicatesă pe care soțiile fermierilor chinezi o puneau în față și el le mânca pe toate. Într-o noapte acasă a zărit niște ouă răscoapte pe care Carrie le pusese în salată. 12, murmură el blând. Am mâncat astăzi 12 ouă răscoapte. Andrew, exclamă Carrie alarmată, de ce ai mâncat atâtea? Pentru Hristos, răspunse, dacă aș fi jignit pe oamenii aceia, n-ar mai fi vrut să asculte. Și fiind oameni săraci, ouăle erau tot ce aveau ei mai bun. Odată, ca să înceapă conversația într-o casă țărănească, a privit peste un câmp de ors alb înflorit și a remarcat că îi plac turtele de ors alb. Gospodina a dispărut și s-a întors îndată cu o farfurie enormă plină cu turte colosale, groase, uscate, fără nimic în ele. A înghițit cât a putut de multe și de atunci, de câte ori a mai trecut pe la casa aceea, nu a șovăit să mănânce turte, deși îl înspăimântau și era deprimat de câte ori simțea că e dator să viziteze casa. Așa că atunci când Carrie suferea de rău de mare, el nu putea crede că dacă ar fi încercat, nu s-ar fi simțit mai bine. Un efort va fi murmurat deasupra capului ei amețit. O, du-te de aici, Andrew, îl implora, nu mai ai nicio carte pe care trebuie să o studiezi. Andrew n-are idee, obișnuia să ne spună când o lua gura pe dinainte. Dar adăugă îndată, voi copiii nu trebuie să luați în seamă ce spun. Tatăl vostru e un om minunat și era minunat. A ținut prima sa predică în limba chineză 6 luni după sosire.
Era considerat un lucru extraordinar dacă cineva izbutea aceasta după 2 ani. Așa că Andrew a fost un misionar prodigios. Era destul de mândru de el însuși și povestea evenimentul acesta de multe ori, cu o naivă mândrie, deși trebuie să spun că întotdeauna adăuga cu acea lumină scrutind în ochii lui albaștri. Desigur, e cu totul altă chestiune dacă m-a înțeles cineva sau nu. N-am auzit de vreo convertire ca un rezultat direct al acelei predici. Amintirile sale despre cea dintâi debarcare pe malurile Chinei erau foarte mult deosebite de ale lui Carey. Ei nu i-a putut scăpa mizeria oamenilor pe care îi vedea în jur, dar Andrew era uluit de confortul în care trăiau misionarii. Îndată ce am coborât, povestea el, am fost întâmpinați de o delegație din partea misionarilor mai bătrâni, care s-au bucurat văzându-mă, pentru că de câțiva ani nu le mai sosise niciun ajutor. Am fost luat la masă la doctorul Young Allen. Dineul a fost excelent, mult prea bun pentru masa unui misionar. Îmi amintesc că m-am gândit atunci. Dar după aceea am auzit că doctorul Young Allen s-a angajat în întreprinderi comerciale. A căzut în obiceiul ăsta în acea perioadă din războiul civil, când biserica metropolitană nu-i mai putea plăti salariul. Cred că era o afacere cu sobe. Ai dormit în timpul mesei și lui Carey a fost rușine, i-am spus, căci auzisem pe Carey povestindu-ne întâmplarea. Nu mai amintesc nimic de asta, spuse blând. Mi-am cumpărat primul padesiu prin Shanghai, continuă. Era o extravaganță, gândeam eu, dar mi se spusese că era absolut necesar. Lui Carey, cu tot răul de mare, îi crescuseră 4 măsele de minte în luna ei de miere și falca inferioară era atât de aglomerată încât o amețeau durerile. Andrew a dus-o la un dentist, pentru că pe atunci singurii dentiști din China erau la Shanghai și a așteptat până ce a scos, fără niciun fel de anestezie, 4 măsele noi și puternice. Carey a avut întotdeauna dinți admirabili și sănătoși. Odată când împlinise 60 de ani, un dentist și-a chemat studenții ca să vadă cum arată o dantură perfectă la vârsta ei. Se adunaseră în jurul ei tinerii aceia soleni, dentiști chinezi, în timp ce ea era obligată să-și deschidă gura cât putea de mult. Râdea povestindu-ne asta. Au privit până ce mi-am simțit gura plină de ochii lor, spunea. Dar răzbătea oarecare mândrie în glasul ei, știa că are un trup admirabil, iar măselele de minte au rădăcini adânci. Îndată după ce le-a scos, s-au dus pe pontonul cu care trebuia să călătorească pe canal. Știu asta de la Andrew, nu de la Carey, și o hemoragie s-a declanșat înainte de a se îmbarca, așa că a trebuit să o ducă înapoi la dentist. Era foarte plicticos, spunea, dar am plecat din nou cu o întârziere de aproape 2 ceasuri. Eram nerăbdător să-mi încep activitatea. 4. Fascinant, într-adevăr, era faptul că Andrew și Carey scoteau întotdeauna 2 povesti cu totul deosebite din același incident. Niciodată n-au văzut același lucru și n-au simțit în același fel, ca și cum n-ar fi fost în același loc și n-ar fi văzut aceiași oameni. Andrew nu-și amintea nimic din călătoria pe canal, în afară de lungile conversații cu misionarul senior și uluitoarele progrese în limba chineză, în timp ce Carey își petrecea timpul pe puntea îngustă, apărându-se de soare sub o mare umbrelă, privind malurile care alunecau atât de încet, câmpurile de orez în plin cules cătunere. Știu, de câte ori n-am străbătut câmpurile chinezești în septembrie, că în văzduhul cald, fără pic de vânt, răsuna ritmic bătaia spicelor de orez. Cunosc cerurile albastru întunecat deasupra câmpiilor aurii, cu șirul de gâște albe culegând boabele risipite de orez. Este încă destul de cald și copiii se rostogolesc în drum, goi și bronzați de soarele verii ca să adormă încolăciți la umbra arborilor. Căci tot aerul e îndulcit și somnoros de bătaia aceea ritmică a snopurilor. Dar Andrew se grăbea să ajungă la casa misiunii. Totul era mult mai bine decât visasem eu, mi-a spus odată. Casele erau mari și curate și mâncărurile excelente. Mă așteptam să viețuiesc în mici colibe de lut. Mă simțeam prost în mijlocul unui asemenea confort, mâncare bună, servitori, încăperi spacioase. Mama ta a pus niște perdele roșii la camera noastră. Am crezut că sunt prea excentrice și i-am spus-o. Le-a dat jos? Am întrebat. Nu, a răspunse. Ea a avut întotdeauna părerile sale. Dar stăm foarte puțin acolo. Întreceam timpul jos în camera de studiu. Am început studiul limbii chineze în dimineața imediat următoare sosirii noastre.
Am început la 8 și am studiat până la 12 și din nou de la 1 până la 5. Apoi am plecat să ne plimbăm puțin ca să facem mișcare. Nu existau manuale bune, așa că am început să citim Noul Testament. Profesorul citea un rând și noi repetam după el, trudindu-ne să pronunțăm cât mai exact sunetele. Am făcut asta în fiecare zi, în afară de duminici. Nu obosei? Îl întrebam. Carrie obosise de multe ori. Era o bradă cu crizanteme de-a lungul vidului de cărămidă cenușie care închidea cuțea misiunii. Și Carrie sta la fereastră, așa că putea privi florile aprinse când nu mai putea suporta glasul bătrânului profesor. Nu le privea pe ades, numai când era foarte obosită și nu mai putea îndura. Și după ce s-au trecut crizantemele, din fericire era un bambus ceresc lângă fereastră încărcat cu fructe roșii. Și câteodată gâște sălbatice zburau peste bucata de cer care se înălța deasupra curții. Obosit, exclama Andrew, cum puteam fi obosit când făceam singurul lucru care îmi plăcea, lucrul acela pe care atât îl dorisem, să mă pregătesc de misiune. Toată seriozitatea moștenită de la străbunii săi teutonici și-a pus-o în acel studiu. Scotea și învăța rădăcinile chinezești, a învățat cele 214 radicale și tonurile cuvintelor, aspiratele și non-aspiratele. Și-a însușit gramatica și a explorat idiomele. A început studiul clasicilor confucieni ca să aibă de la început un vocabular cult și posibilități de exprimare. Este caracteristic pentru tenacitatea minții sale și pentru unicitatea scopului său, faptul că filozofia lui Confucius, atât de asemănătoare în esență cu cea a lui Isus, nu i s-a părut niciodată importantă. Confucius spune câteva lucruri foarte drăguțe, vorbea el liniștit, dar nu știa nimic despre Dumnezeu și firește nu a înțeles nimic din slăbiciunea firii omenești și necesitatea de a fi mântuiți de păcat prin Mântuitorul nostru, Domnul Iisus Hristos. Era excesiv de disprețuitor în anii din urmă față de acei misionari, care mai delicați vedeau în înțelepciunea lui Confucius tot un fel de mântuire. A luat-o razna, obișnuia să spună despre un asemenea misionar, fiindu-i sincer milă și întristându-se. Dar Andrew a găsit multe lucruri care să mire la tovarășii săi misionari. Oamenii din jurul lui erau așa cum se aștepta să fie, nemântuiți. Dar nu se aștepta să găsească misionari cam tot atât de umani ca și ei. Cei mai mulți dintre ei, spunea, deși buni, nu erau tocmai străluciți. Omul acela, exclama despre un altul, e un leneș. N-a voit să-și părăsească tihna casei sale. Merge o dată sau de 2 ori pe săptămână într-o capelă de stradă și apoi se miră de ce Dumnezeu nu-i dăruiește convertiți. Eram foarte certăreți, spunea amintindu-și acele dintâi fețe bisericești. Îmi amintesc cât de mult m-am mirat când, mergând pentru prima oară la Xuzhou, am aflat că doctorul Liu Bowes și doctorul Davis, singurii oameni albi din oraș, trăiesc unul la miază noapte și altul la miază zi, fără să se întâlnească și să-și vorbească. Când am întâlnit pe doctorul Davis și am vorbit de doctorul Liu Bowes, mi-a spus, urăsc pe omul ăsta. Se opri câteva clipe și apoi adăugă solemn. Am fost foarte neplăcut impresionat. Apoi își continuă povestirea. Când am fost trimis în susul Huzului, am întâlnit pe doctorul Fridge și pe doctorul Woods. Pierdeau mult timp împreună jucând șah și erau pe rând prieteni și dușmani. Am ajuns într-o perioadă de dușmănie, nu-și vorbeau. Fiecare îmi spunea că celălalt e cu totul nepregătit pentru misiune. Am crezut că e de datoria mea să-i ascult imparțial și să mă silesc să-i împac. A zâmbit ironic. Ai reușit? L-am întrebat. Am reușit doar să-i unesc pe amândoi împotriva mea. Și a început să râdă tăcut, uscat. Ceea ce Andrew n-a știut niciodată și ceea ce n-am știut nici eu până ce nu am crescut și am văzut cu ochii mei, era faptul că, cu toată aparența sa liniște, era un luptător dintre cei mai buni. Un fiu al lui Dumnezeu necontenit în bătălie, un înger luptător. Una din cele mai vechi amintiri ale mele în acel bungalou pătrat al misiunii a fost după amiezile de luni, dedicate mitingurilor stațiunii, cu adunarea tuturor misionarilor rezidenți. Duminică erau stimulați prin 3 servicii religioase și nu numai stimulați religios, ci și extenuați fizicește și emoțional. Lunea cădea a doua zi. Am stat sute de luni, copil înspăimântat, mutându-mi ochii de pe o față încăpățânată la altă față încăpățânată a celor mari, ascultând unul după altul atâtea glasuri încăpățânate. Care era motivul certei nu prea știam niciodată în zilele acelea pentru că se schimba necontenit
O bună parte era pentru bani, dacă, de pildă, domnului Wang, evanghelistul de la capela din Westgate, ar trebui să îi se dea $10 pe lună în loc de 8. Speram să îi se dea 10, pentru că îmi plăcea micul domn Wang, cel cu fața rotundă și veselă, care mi-aducea pachete cu prăjituri de orez în ziua anului nou. Dar se pare că dolarii ar fi băgat domnului Wang anumite idei în cap și ar fi cerut mai târziu $12, ar fi trăit foarte în lux, iar banii misiunii erau sacri, erau dovada încrederii unei întregi comunități. Domnul Wang trebuia să aibă numai $8. Carrie s-a ridicat și a plecat cu obrajii doborâți. Am urmat-o timidă. Ce s-a întâmplat, mamă, voiam eu să știu. Nimic, răspundea strângând buzele, nimic, absolut nimic. Dar înțelegeam totul de pe fața ei. Mă întorceam năruită ca să descoper că domnul Wang era de acum aproape uitat și că discuta despre o eventuală reparare a forței bisericii sau despre distribuirea broșurilor sau despre deschiderea unei noi stațiuni misionare. Andrew dorea necontenit să lărgească misiunea, să deschidă mereu stațiuni, iar ceilalți nu vreau să-l lase. Ascultându-i, sufletul mi se umplea de lacrimi desnădăjduite. Mi se părea că ei erau întotdeauna împotriva lui Andrew și Carrie, bărbații și femeile acelea cu pielea tăvălcită, cu gurile aspre și ochii hotărâți, amari. Andrew sta acolo fără să-i privească, ochii fugindu-i pe fereastră spre valea dintre dealuri, cu fruntea sa albă și senină, cu glasul lui liniștit. Repeta necontenit. Simt că datoria mea este să pătrund cât mai adânc în interior. Regret dacă întâmplător asta e împotriva voinței voastre, dar eu trebuie să-mi fac datoria. Astfel se certa Andrew, dar în felul său. N-a respectat niciodată vreo regulă, pentru că îi se părea că ele sunt întotdeauna în contrazicere cu datoria sa, iar el își cunoștea întotdeauna datoria. Ceilalți puteau să voteze și să hotărească, pentru că misiunea se presupunea că lucrează printr-un fel de hotărâre democratică a tuturor misionarilor, depinzând de comitetele lor financiare din America. Dar Andrew asculta numai de Dumnezeu. Lipsa banilor nu l-a oprit niciodată din drum. Dacă nu avea bani și n-a avut niciodată, scria oricui știa că are, cerșind fără rușine. Dacă primea, cum primea adesea, trebuia după regulile misiunii să anunțe și să-i verse în bugetul comun. Dar deși anunța că a primit bani, dacă se gândea cumva la asta, nu-i vărsa niciodată și folosea cum dorea. Întotdeauna ca să pătrundă mai mult în interior, ca să deschidă noi mici centre pentru propaganda sa. Am văzut alți misionari mai mici și mai birocrați, aproape înnebunind că nu-l pot controla pe Andrew. Îi strigau cuvinte aspre, îl amenințau cu eliminarea dacă nu încetează să mai calce regulile, numindu-l de repetate ori eretic, odată spunându-i chiar că este nebun, pentru că Andrew părea că nici nu aude ce spun ceilalți. Era o stâncă în mijlocul zbaterii generale, nemișcat, fără pică, senin, dar atât de hotărât, atât de încăpățânat în ideile sale, încât știu că au fost oameni care, văzându-i liniștea aceea înaltă, dură, încăpățânată, îngerească, simțeau nevoia să iasă afară și să țipe, lovindu-și capetele de ziduri, stradă furii cele mai desnădăjduite. Dar Andrew nu știa nici măcar că sunt înfuriați pe el. Nu și-a rostit oare Dumnezeu voința? El trebuia să asculte voința lui Dumnezeu. Și voința lui Dumnezeu l-a purtat în luptă toată viața. S-a războit necontenit, bătălii și gherile, dar nu s-a retras niciodată. Unul din războaiele sale, pe care prin trecerea timpului și propria sa hotărâre l-a câștigat în cele din urmă, a fost privitor la un cler chinezesc bine educat. Când a venit el în China, a găsit clerul chinezesc în cea mai mare parte aproape analfabet. Cei mai mulți fuseseră culis, servitori, portați pe la misiuni. Oameni mili care se convertiseră ușor și care și mai ușor se ridicaseră în amvon să propovăduiască mulțimilor. Andrew era năucit. El era un saban și iubea învățătura, observase calitatea intelectuală a chinezilor și înțelegea cât de puțin puteau respecta chinezii educați și cu poziție socială pe acești oameni ignoranți. Asta însemna după el să se aducă disprețul asupra bisericii. E aproape imposibil acum, după ce au trecut 3 sferturi de veac, să se înțeleagă scandalul provocat de Andrew cu asemenea credințe ale sale. Era numit eretic, era denunțat pentru ideile sale liberale și moderniste, îi se spunea că nu crede în puterile Sfântului Duh, că pune mai mult temei pe creierul omului decât pe puterea lui Dumnezeu,
Toate acele strigăte și insulte atât de cunoscute, de veacuri, celor care au îndrăznit să fie non-conformiști. Pentru că strigau conformiștii, oare nu strigă ei întotdeauna? Dumnezeu poate face orice, El poate preface un portar într-un mare predicator. Cunoașterea omenească nu era nimic altceva decât amăgire, zdrânte murdare. Îi învățase Sfântul Pavel să numească întreaga desăvârșire umană. Andrew, cu mult deasupra valurilor, a început să adune în jurul lui un mic grup de intelectuali, 5 sau 6, pe care îi învăța în biroul său. Erau deja învățați în propria lor limbă și cultură. Andrew le preda istoria, filozofia religioasă, ebraica, greaca, omiletica, toate lucrurile pe care le învățase în seminar. A continuat ani de zile clasa aceea, aducând mereu alți tineri. N-a folosit niciodată un om needucat în niciuna din bisericile sale. 50 de ani după ce începuse războiul acela, a văzut întemeindu-se un bogat seminar și atunci și-a închis clasa. Lumea îl ajunsese din urmă. Apoi a fost chestiunea granițelor religioase. Unul din cele mai uluitoare imperialisme ale Occidentului era dominația metodiștilor, presbiterienilor, baptiștilor și a celorlalte peste 100 de felurite tipuri ale bisericii protestante asupra chinezilor. Nu era numai un imperialism spiritual, era totodată și un imperialism fizic. S-a vorbit mult de sferele politice de influență de Japonia, Germania, Anglia și Franța, împărțind China în zone pentru comerț și pentru expansiunea politică. Dar și misionarii au împărțit tot atât de mult China. Anumite provincii, anumite arii erau alocate unor anumite biserici pentru propagandă și se presupunea că ele vor fi invadate de altele. Andrew era firește un năvălitor născut, pentru că făcea întotdeauna ce îi plăcea. Mergea să predice unde îi plăcea. Dacă vreun misionar metodist iritat îi atrăgea atenția că într-un anumit oraș exista deja o capelă metodistă și că, prin urmare, Andrew nu avea niciun drept acolo, el ridica din numer și continua să predice strălucitor. Dacă era învinuit, răspundea cu liniște. Metodiștii nu fac nimic acolo. Omul de la capela lor este de lemn. Nu pot lăsa toți oamenii din acel oraș să trăiască fără cuvântul Mântuitorului. Da, știu, te făcea să înnebunești. Pentru că fără nicio logică putea să fie cumplit față de oricine cutreza să treacă granițele regiunii sale. Una din sperietorile copilăriei noastre a fost un misionar baptist, un singur care, acum știu prea bine, era un om blând și neputincios să facă vreun rău, fără să fie mai încăpățânat în felul de a lucra decât erau ceilalți, dar pe care în toată copilăria mea l-am socotit un lup al întunericului. Am primit impresia aceasta de la Andrew, pentru că omul credea și propovăduia cu fundarea în natură drept singurul botez adevărat. În timp ce Andrew, fiind presbiterian, se menținea să slopește numai capetele convertiților săi. Dar baptistul cu un singur ochi mergea pe teritoriul lui Andrew, spunând tuturor că stropirea cu apă e o greșeală. Era o situație delicată, amuzantă numai pentru un observator imparțial, pentru că oamenii ignoranți, crezând că dacă puțină apă era un lucru bun pentru suflet, mai multă apă va fi un lucru și mai bun, urmau adesea pe omul cu un singur ochi spre furia tot mai îndeșunată a lui Andrew. Ceva mai mult se pare că erau anumite pasaje din Noul Testament care susținea din păcate teoria misionarului cu un singur ochi, anume că Iisus confunda pe oameni cu totul sub apă. Singurul lucru care l-a ajutat cu adevărat pe Andrew era faptul că la foarte mulți chinezi le displăcea să se ude în întregime, mai ales iarna, așa că imersiunea nu avea succes decât în anotimpul cald. Războiul se prelungea an după an și era cu atât mai greu cu cât Harry se împrietenise cu soția agreabilă a baptistului. De câte ori s-a întăcut în timpul mesei, în timp ce Andrew vorbea în continuu despre celelalte biserici, în special despre nebunia imersiunii și mai ales despre demența de a spune oamenilor ignoranți că trebuie să intre cu totul în apă. Într-o apărarea sa a trebuit spus că era desigur extrem de obositor, pentru că el să muncească să scoată un bun convertit presbiterian un anotimp întreg și să descopere în vizita următoare că fusese botezat baptist. Era ca și cum ar fi plăcit ouă de cuc. Învăța, muncea și suferea ca să infiltreze dogmele fundamentale într-un păgân. Și nu era decât un furt religios, în mediul acela se adăuga glorii baptiste.
După 30 de ani de război încordat, situația a fost impezită într-o dimineață, prin faptul că misionarul cu un singur ochi a fost găsit în patul său mort de inimă. Andrew s-a simțit complet răzbunat. Se afla la Beatrice când vestea a fost adusă de portarul misiunii. Și-a pus smântână în cafea și i-a mai adăugat puțin zahăr înainte de a răspunde. În taină îi făcea zahărul și își însunea asupra această slăbiciune. Dar în acea dimineață a amestecat liniștit zahărul în cafea. Apoi a privit pe rând și a rostit cu un glas în care răzbătea liniștea triumfului. Știam că Dumnezeu nu va îngădui ca un asemenea lucru să meargă la infinit. După aceea a fost un avocat neobosit și total al cauzei unirii bisericilor. Dar asta este povestea unui alt război. Adevărul este că misionarii de dinainte erau războinici născuți, oameni cu adevărat mari, pentru că în acele zile religia era încă un steag, sub care se putea lupta. Niciun suflet slab sau timid n-ar fi slăbătut mările spre țările străine și n-ar fi înfruntat primetii și moartea, dacă nu și-ar fi cultat religia ca un steag sub care chiar moartea era un sfârșit glorios. Misionarii de atunci credeau în cauza lor, cum oamenii zilelor noastre nu pot crede în nimic. Cerul exista în realitate un spațiu plin cu bunătăți solide, iadul ardea nu numai pentru necredincioși și păcătoși, ci și mai înspăimântător pentru acei ce mureau în ignoranță. Să umbli, să strigi, să vestești, să mântuiești pe alții, toate acestea erau imboluri urgente pentru sufletele deja mântuite. Bântuiau o nebunie a urgenței, o agonie a mântuirii. Acei misionari de pe vremuri luptau pentru o cauză disperată, să mântuiască cât de repede pe cei care se nășteau. Și totuși aceștia mureau mai repede decât se cerea ca să poată fi mântuiți. Făceau planuri vaste, începeau campanii pe sute de mii de mile, alergau în goană de la suflet la suflet. Ajunseseră chiar să creadă că 2 minute sunt de ajuns unui suflet ca să-i arate calea mântuirii. Crezi în Domnul nostru Iisus Hristos, crezi? Ești mântuit, mântuit. Nu e un lucru de zâmbit, nici chiar pentru acele zile bântuite de necredință. Era un lucru teribil, o strivitoare oroare, nu pentru fericiții ignoranți care mureau liniștiți și se duceau în iad fără să știe, ci pentru acei frenetici și disperați, bărbați și femei care simțeau asupra lor răspunderea de a mântui sufletele. Numai cei tari puteau îndura o asemenea povară. Numai cei puternici și cu nădejde oarbă puteau să mănânce, să doarmă, să facă copii și să-și trăiască zilele sub această apăsare. Dar erau puternici, n-am văzut nicăieri oameni asemenea lui Andrew și ai generației sale. Nu erau din acei dinți oameni așezați, fermieri care trăiau confortabil. Dacă nu plecau ca misionari, se duceau să caute ape, să exploreze folii sau se îmbarcau pe corăbii de pirați. Ar fi stăpânit alte foarte mijloace pe indigeni în țările străine, dacă Dumnezeu nu ne-a stăpânit sufletele atât de tine. Erau mândri, căsăreți, intoleranți și pasionați. Nu era niciun om slab între ei. Mergeau pe străzile chinezești și buste de fire de a alerga după șrezuri. Nici o întrebare nu tulbura, nici o îndoială nu le slăbea puterile. Erau drepți în tot ce făceau și puteau războaiele lui Dumnezeu și lui de Dumnezeu. Ah, toți aceștia s-au dus acum. N-a mai rămas niciunul asemenea lor. Cei care le iau locul în timpurile noastre moderne sunt săbătuțe de sus până jos de îndoială și n-au încredere nici în ei, nici în mesajul lor. Vorbesc de toleranță și stimă mutuală, de educație liberală și de relații prietenești și alte asemenea lucruri fragile. Văd în toate religiile ceva bun, nu se mai războiesc și își cheltuiesc viețile pentru ca să-și dobândească o viață siguranță în ziua de mâine. N-au niciun gust. Parcă l-au pe Andrew și când se vezi din fața avocatului și pentru că ești tălbit, nu trebuie să fii știrbinte, te voi țâlpa afară din gura mea. Uriașii s-au dus, toți. Amintirile mele despre acel cerc, alcătuit dintr-o jumătate de duzină de oameni sobri îmbrăcați, sunt întunecate. Acum, desigur, după ce a trecut atâția ani, când știu cum sunt oamenii din celelalte locuri normale, îmi dau seama cât de gânditele erau sufletele. Adevărata poveste într-o stațiune misionară n-a fost însă spusă. Când se va povesti, dacă e vorba să se spună adevărul întreg,
trebuie solicită cu o atât de vastă înțelegere, delicatețe și brutalitate, încât e probabil că niciodată nu se va ajunge să fie desăvârșit și că drama de acolo este înspăimântătoare. Închipuiți-vă 2, 4, 5, 6, rare mai mulți, bărbați și femei albe, unii căsătoriți între ei, alții suferinți închiși, fără să aibă compensația de a fi consacrați celibatului. Închipuiții adunați la oaltă, potrivindu-se sau nepotrivându-se, fără să se țină seama de vreo afinitate, într-un oraș în interiorul Chinei, trăind împreună ani de zile de-a rândul, fără să fie înlocuiți, în intimitatea forțată a cuținții, siliți să lucreze împreună și incapabili, din cauza îngustimilor mentale și spirituale, să afle scăpare și alinare în civilizația din jurul lor. Între zidurile misiunii se află întreaga lor lume reală. Adevărata lor săvărășie se găsesc între ei, adică într-o anume singurătate. Foarte rare ori stăpânesc destul de bine limba chineză ca să se bucure de societatea sau literatura chineză, chiar dacă prejudecățile lor nu i-ar opri de la o asemenea îndeletnicire. Stau acolo luptând ca să păstreze societatea creștină, luptând împotriva antipatiilor și dorințelor lor firești, cheltuindu-și viața spirituală în încercări de a se împăca cu ceea ce nu poate fi împăcat între ei. Și ce povești de necrezut, ce povești patetice, umane, inevitabile, sunt toate dosite, păzite, ținute, secrete pentru bunul renume al misiunii și al bisericii de acasă, de rușine, de teama lui Dumnezeu, dar ce povești. Era acel bătrân cu părul alb care a lucrat credincios atâția ani, ca în cele din urmă să înnebunească atât de straniu și atât de liniștit, protejat de roiala și nefericita sa soție. Povestea a răzbit ca întotdeauna prin servitori. El avea o concubină, o fată de la țară, o chinezăică cu fața proaspătă. Și soția lui știa asta. S-au rugat atâtea împreună, dar în el setea nu putea fi stinsă. Setea pentru lucrurile acestea. Și atunci soția s-a gândit la bătrânul Avram, topindu-se de dorul tinerii Agar, și i s-a părut că ea e întocmai ca Sara și Sara dăduse pe Agar lui Avram. Și Dumnezeu n-a fost mânios, Dumnezeu înțelegea. Dar întâmplarea aceasta s-a aflat și bătrâna pereche cu părul alb a fost rechemată în grabă. Și apoi era acel curios copil palid, cu ochii cenușii și părul cafeniu, printre copiii unui pastor chinez. Și era acel misionar înalt singuratec, a cărui soție lipsea cu ani, educându-și copiii în patrie. Nimeni nu știe cum s-a speculat povestea aceea din primit sat. Un dușman, desigur. Nimeni nu trăiește fără dușmani în China. Dar când pastorul chinez a fost întrebat cum se face că printre copiii săi este și unul atât de palid, cu ochii străini, el a răspuns candid: omul alb este șeful meu și trăiește o viață foarte singuratică. Oci, David n-a luat nevasta altuia și totuși el a fost iubit de Dumnezeu. Și mai erau doi bătrâni misionați, toți și soție de 40 ani, trăind o viață primejdioasă, bravă, plină de jertfă. Și apoi deodată totul s-a spărâmat la bătrânețe. Bărbatul, sensibil și obosit până la măduvă, striga în gura mare că ani de zile și-a urât nevasta, că trupul lui s-a cutremurat alături de al ei, că a trăit într-o desnădăjduită nefericire. Țipa necontenit același și același lucru tremurând. Nu mai vreau să-i mai auzi vreodată glasul. Nu vreau să mă mai atingă cu mâna și mai era povestea acelui frumos misionar, suferind ani de zile de nervi. Când își închipuia că soția cu ochii negri îi e necredincioasă, punea mâna pe cuțitul de pe masă încercând să o omoare. 4 copii au crescut cu această oribilă taină. Dar niciunul din ei n-a trădat-o, pentru că mama lor, după ce trecea criza și totul o punea să-și ceară iertare, umblând în jurul lui în genunchi, își știrea copilul să jure că niciodată nu vor povesti ceva. Așa că n-au vorbit. Au crescut cu o stranie intensitate în privit, dar n-a ghicit nimeni. Apoi soția credincioasă a murit și misionarul s-a recăsătorit cu o blândă fată bătrână. Nici ea n-a destăinit și așa au trecut ani până când în cele din urmă a povestit el totul într-o criză. Toți acei ani și de tăcură au înviat în cuvintele cutremurate ale copiilor care puteau în sfârșit vorbi. Și nimeni n-a scris istoria celor câte bătrâne pentru Hristos. Femei care în dulcele lor idealiste în tinereții se duc în stațiunile misionare izolate.
an după an devin mai palide și mai tăcute, mai afilite și mai seci, ajungând uneori severe și crude cu tovarășilor bărbați, iar câteodată ajungând un miracol de pură și gracioasă generozitate. Cele mai multe dintre ele nu se căsătoresc niciodată pentru că nu le cere nimeni, nimeni care să le ceară. Câteodată se mărită cu un anumit period, un văzut bătrân, un vulgar capitan de marină și vială. Uneori, deși asta nu se spune, chiar cum colectinez, dar asta se întâmplă atât de rar, încât cu adevărat nu trebuie spus. Și acei misionari văduvi, recăsătorindu-se atât de curând după moartea soțiilor, încât se minunează chiar și medii care sunt poligami. Cimitirile misionarilor sunt pline de soții. Mă gândesc în clipa asta la o lestere dintr-un anumit loc din Valea lui Yangtze, unde un bătrân fiu al lui Dumnezeu zace îngropat acolo cu 3 soții și cu 7 dintre copiii lui alături. Dar lespedea e ridicată numai lui. Da, sângele albilor curge mai fierbinte decât sângele păgânilor, deși sunt oamenii lui Dumnezeu. Și totuși, înțelegând strâmtimea imposibilă a acelei vieți de misiune, ierți totul. În climatul acela străin și fierbinte, în vigeliile de vânt și praf, în inundații, războaie și prin ridicarea mulțimilor împotriva lor, în viața aceea atât de grea, simțind că le este peste putință să împlinească ceea ce și-au propus, în amara lor izolare față de semeni, în apăsarea interioară pe care o simt în suflet, acea apăsare care te privește din ochii lor și răsună în glasurile lor, apatic dacă nu sunt mâniați, nu e de mirare că oamenii lui Dumnezeu se ceartă atât de des unii cu alții, ci de mirare este într-adevăr că nu se omoară între ei sau că nu se sinucid mai des decât se întâmplă lucrul acesta. Câteodată se sinucid. Era acea soție de misionar care a plecat din patul soțului ei, după ce a dăruit 8 copii și a străbătut alergând în capotul ei alb, noaptea unei străzi chineze azvârlindu-se de pe o stâncă în fluviul Yangtze. Și era apoi fata aceea veselă și drăguță din sud, care s-a deșteptat într-altă noapte și s-a strecurat pe scări în bucătărie, încercând cu un cuțit de bucătărie să-și taie beregata, fără să poată muri. S-a întors, s-a suit în pod, soțul ei și cei 4 copilași continuau să doarmă, a căutat o frânghie și s-a spânzurat. S-a zbârlit pe fereastră și frânghia s-a rupt și tot n-a putut să moară. Atunci s-a târât încă o dată, plină de sânge până sus în baie și acolo a găsit o travă și în cele din urmă a murit. Sunt destule asemenea întâmplări, dar nimeni nu vrea să le povestească, pentru că misiunea trebuie să meargă înainte. Spuneam că minunea nu este că se întâmplă asemenea lucruri și câte altele la fel, ci că se întâmplă totuși atât de puține. Convertirea nu schimbă cu adevărat nevoile inimii omenești. Dar firește, toate acestea le-am aflat în urmă. În acele zile ale copilăriei mele trebuie să mărturisesc că mi-era teamă de Andrew și de toți ceilalți. Viața mea reală, personală, o trăiam în întregimea aiurea, într-un loc unde Dumnezeu nu se afla de fel. Erau dimineți însorite, strălucitoare, de primăvară, când imaginația se trezea. De obicei era una din zilele când Andrew pleca în călătorie. Aș putea spune adevărul. Simțeam cu toții o anume ușurare când el pleca într-una din călătoriile sale misionare. Servitorii alergau însuflețiți să aducă și să împacheteze lucrurile. Era întotdeauna de făcut ceva, să pregătească salteaua potrivită, să aducă învelitoarea aceea mare, brună, din bumbac țesut cu mâna în care puneau o pătură și o pernă. Andrew se temea de păduchi în paturile din hanuri. Dacă pornea pe jos, balotul acesta era azvălit în spinarea măgarului său alb. Apoi, el, cu o cască colonială și îmbrăcat într-un costum de bumbac cenușiu deschis, sau mai înainte, în roba sa chinezească, întotdeauna cu un baston sub braț ca să se apere de câini, încăleca măgarul pe deasupra balotului, picioarele sale lungi de-abia ridicându-se cu o palmă deasupra pământului. Întotdeauna ne spunea că dacă măgarul ar fi încercat să-l zvârle, el și-ar fi pus pur și simplu picioarele pe pământ. Dar era un animal robust și mergea la trap cu o persistentă voioșie, cu urechile vicios ridicate și coada zgomotoasă. Priveam figura aceea slabă, nebiruită, dispărând pe drumul pietruit, în timp ce o neașteptată liniște ne învăluia pe toți. Servitorii trândăveau, Carrie se ducea la orgă și cânta mult timp, sau citea o carte, iar eu rămâneam în grădină toată ziua și mă jucam jocul fără Dumnezeu.
și Cherry adesea mă ajuta, fără să-și dea seama, spunând la apusul soarelui: "Nu mai facem rugăciunile în seara asta, mai bine ne plimbăm. Pentru o singură dată Dumnezeu are să ne ierte, Dumnezeu." Dar Dumnezeu nu fusese nicăieri prezent în toată ziua aceea. Într-o asemenea seară m-am lăsat dusă de imaginație până la o graniță periculoasă. M-am hotărât să nu mai spun rugăciunile deloc. N-am putut dormi multă vreme, temându-mă de întuneric, pentru că în întuneric știam desigur că într-adevăr era un Dumnezeu. Ochiul acela care vedea totul. Dar m-am ținut tare în infamia mea și am adormit ca să mă trezesc spre marea mea mirare neatinsă, cu lumina liniștită de vară năvălind pe fereastră. Niciodată de atunci nu mi-a mai fost atât de frică de Andrew. Dumnezeu nu-mi făcuse nimic. Acum, când nu mai sunt tânără, știu că Andrew nu avusese niciodată de gând să își sperie copiii și nici nu bănuia că a făcut vreodată așa ceva. Erau zile, îmi amintesc, când se întorcea dintr-una din lungile sale călătorii, obosit, dar glorios de mulțumit. Își împlinise bine munca, Dumnezeu fusese bine slujit. Foarte rare ori vedea frumusețea și totuși erau zile când spunea la masă: "Munții erau frumoși astăzi, acoperiți peste tot cu azalee roșii și galbene." Câteodată aducea chiar un braț întreg de flori, dacă se întâmpla ca inima să fie mulțumită de tot ce făcuse. Câteodată ne spunea ce făcuse. O mică panteră de munte îi ieșise înainte pe drum și el nu știa ce să facă, să înainteze sau să se întoarcă. Dar făgăduise că va veni într-un anumit sat la amiază, unde erau oameni care îl așteptau. Așa că a mers înainte ca și cum n-ar fi băgat nimic de seamă, iar pantera n-a sărit să-l sfâșie. Lupi vedea adesea în timpul iernii, uneori alergând pe câmp, goniți de fermieri. Dar am fost dezamăgită când am văzut și eu întâia oară un lup, căci semăna cu un câine mare de sat, ceva mai mare, de un cenușiu mai întunecat. Primăvara, Andrew era întotdeauna plecat. Începea să devină nerăbdător cum se apropia iarna de sfârșit și îndată ce creșteau apele de primăvară în canale, amestecate cu zăpadă pe jumătate topită, începea și el să plănuiască lunga sa călătorie misionară cu șlepul sau pe măgărușul alb. Când Cherry trăgea să moară, mi-a șoptit, dându-și seama că o femeie tot trebuie să aibă grijă de Andrew. Fii atentă primăvara. Pe la 1 aprilie e greu de stăpânit. N-are nicio importanță că am plinit 70 de ani. Are să vrea să plece la țară și peste munți ca să predice. A fost mare noroc pe el că avea ce să predice, cuvântul Evangheliei. Așa că a putut să meargă pretutindeni în lumea largă și a fost întotdeauna fericit știind că își face datoria. Nu oricine are un asemenea noroc, dar am spus întotdeauna că Andrew a trăit o viață fericită. S-ar părea că Dumnezeu îi spunea întotdeauna să facă ceea ce el ar fi făcut și fără acest îndemn. În toată viața mea am auzit pe Andrew vorbind numai despre doi oameni cu nemăsurată mândrie. Și deși nu i-am văzut niciodată pentru că mă născusem prea târziu, i-am socotit întotdeauna ca pe niște uriași. După câte știu, poate că erau oameni de statură mijlocie, dar întotdeauna eu i-am socotit înalți ca zeii. Își aveau locul alături de Goliat și David, iar în ceea ce privește bunătatea lor, se aflau printre profeții de frunte. Alminteri nu i-ar fi lăudat Andrew, pentru că dăruia aurul și argintul fără să țină seama, dar niciodată nu dăruia lauda sa. Am așteptat ani de zile ca să aud un cuvânt de aprobare de pe buzele sale, iar când cuvântul acesta a fost rostit, am știut că îl merit. Alminteri nu mi l-ar fi spus. Se pare că Andrew nu era deloc mulțumit cu planurile de expansiune ale micului grup misionar în care lucra. "Să te strecori din sat în sat," exclama el, "să te mulțumești cu o capelă sau două într-un oraș, dar pentru Dumnezeu trebuie să gândim pe planul unui continent și în cifre de milioane." Început să alcătuiască planul unei campanii de expansiune spre nord, care a fost considerată de către tovarășii săi de misiune de-a dreptul de mentă, dar împotrivirea întărea pe Andrew. Asta s-a întâmplat când Cherry se îmbolnăvise de tuberculoză și plecaseră pe coasta mării spre nord ca să se vindece. În timp ce ea își vedea de boală, Andrew cerceta în amănunțime. Îndată ce și-a început călătoriile sale, metodele misionarilor din acea provincie, o regiune care aparținea altor secte creștine. Așa a întâlnit și cu numele de Corbett și Negus. Ei nu lucrau împreună. De fapt, cred că erau dușmani de moarte.
Dar amândoi aveau atâta geniu politic și planuri atât de vaste, încât Andrew i-a admirat pe amândoi în întregime. A umblat cu ei, ascultând, observând, învățând. Ani de zile a discutat meritele respective ale celor două sisteme contrarii de a răspândi cuvântul Evangheliei. Unul dintre uriași lucra în întindere pe arii vaste, folosind orice șansă, mulțumindu-se chiar cu rezultate mai puțin decât satisfăcătoare, numai ca să păstreze constantă expansiunea. Celălalt lucra în adâncime, perfecționând și completând fiecare centru înainte de a deschide un altul, alcătuind o catenă de capele și biserici, în loc de a le risipi pe arii vaste. Amândoi erau bărbați cu mintea strălucită, cu voință năprasnică și cu o energie fizică vulcanică. Dar unul era fiu aspru și crud de fermier american, iar celălalt un gentleman politicos și civilizat. Din asemenea extremități, cogoară fiii lui Dumnezeu. Andrew, cu extravaganța nemărginită a ambiției sale, se hotărâse să adopte ce era mai bun din ambele metode. Ceva mai mult se hotărâse să le lărgească și să le perfecționeze. Lunile acestea au fost cele mai folositoare din viața mea, scria el. Acei doi mari misionari au pus temelia proprii mele cariere de misionar. Când Carey s-a însănătoșit și s-au reîntors în China centrală, el era nerăbdător să-și înceapă adevărata lui muncă. Se afla deja de 5 ani în China, dar simțea că de-abia atunci începe lucrul. Și-a lăsat familia într-o casă închiriată și s-a îmbarcat în grabă pe Marele Canal, singur. 5. Uit mereu, scriind această povestire, să spun ceva și despre nașterea copiilor lui Andrew. Sunt stăpânită numai de Andrew. Îl văd, așa cum l-am văzut de atâtea ori, grăbit să pornească într-o nouă călătorie. Îl aud bătrân, povestindu-și viața în felul său fragmentar de istorisi și niciodată totuși nu mi-a spus ceva despre copiii lui. Nu mă născusem încă, astfel că nu pot spune propria mea poveste despre el așa cum era pe atunci. Dar când s-a îmbarcat pe Marele Canal ca să-și înceapă lucrul, făcându-și drum în noi teritorii, avea un băiat care îi trăia, o fată care îi tocmai murise și aștepta un al treilea copil. Carey mi-a spus toate astea. El nu mi-a vorbit niciodată nimic despre nașterea sau moartea copiilor săi. Mi-a spus însă, stăpânindu-și râsul pentru un oraș de pe canal, unde se hotărâse să-și facă cel dintâi centru, închiriase ceea ce numea el splendidă casă, aproape pe nimic. Niciun chinez nu voia să o locuiască pentru că era stăpânită de duhul unei vulpi. Nu era altceva decât o nevăstuică, mi-a spus, cu râsul lui uscat, fără să-și dea seama cât semăna spaima chinezilor, cu suferințele lui secrete când asculta poveștile cu fantome. A pus să se curețe și să se văruiască locul, apoi a plecat să-și aducă familia. A lăsat pe Carey să aranjeze în timp ce el s-a îndreptat din nou spre nord, dar întotdeauna a vorbit cu o oarecare dragoste de casa aceea. Se mândrea că a găsit-o și se gândea cu căldură la confortul ei nepretențios când se afla într-una din prodigioasele lui călătorii. Nu mi-a descris-o pentru că niciodată n-ar fi vorbit de asemenea lucruri. Dar cumpăraseră o sobă din Shanghai și iarna era cald. Avea un birou numai al lui, în care își putea așeza cărțile. Avea o bună lampă de studiu pe o masă mare, chinezească și un fotoliu. Erau lucruri de care își amintea când s-a strântit pe un pat de cărămidă într-un han sau sălta pe măgar pe unul din acele îngrozitori de aspre drumuri de țară. Ca să poată călători mai repede, a plănuit și a executat cu ajutorul unui tâmplar chinez un fel de vagonet cu arcuri foarte rudimentare. A stat chiar el alături de fierar în timp ce le bătea pe nipovară, iar în jurul lui se adunase o mare mulțime, privind uimită, minunându-se de fierele acelea enorme. Oare nu făceau parte din vreo sabie străină? Apoi a cumpărat un catâr și l-a înhămat la vagonet, călătorind foarte mulțumită în toată regiunea, spre uluita curiozitate a celor care îl întâmpinau. Așa de mare era totuși invidia pentru vagonetul acesta al său, încât în cele din urmă au auzit de el câțiva tâlhari și au venit și i l-au luat. Au luat și tot ce avea asupra ei, afară de broșurile și de Biblia lui, pe care i le-au aruncat într-un șanț. Și Andrew a mers 30 de mile în picioarele goale și nizmene, având în spate 3 mari rânzi deschise. Pentru că, așa cum a descoperit Carey despăsându-l, s-a apărat viguros.
Ea a aflat toată petrecania fărâmă cu fărâmă. Da, desigur, el a spus că nu vrea să-și dea vagonetul. De ce să-l dea? Și ce a făcut? Ce să facă? I-a lovit cu biciul până ce l-au dat jos de pe capră. Și atunci a sărit în sus și le-a spart capetele la cât a putut. Era mult mai înalt, așa că făcuse lucrul acesta cu oarecare ușurință, dar ei erau atâția încât n-a putut să-i doboare pe toți repede. Carrie a spălat rănile și le-a legat. El se plângea cu amărăciune că va trebui să doarmă pe pântec săptămâni de zile de acum înainte. Și mai mult de iritare decât din altceva, s-a dus la magistratul local și și-a cerut înapoi vagonetul și catărul. Magistratul era un bătrân savant, iubitor de pace și de opium, și i-a răspuns că lucrul acesta e imposibil. Mai bine îi dă lui Andrew bani, dar Andrew a insistat, vagonetul și catărul lui. A amenințat cu complicații internaționale dacă nu îi se vor înapoia. Andrew se folosea întotdeauna de tratatele internaționale și extrateritoriale. Nu avea eroare dreptul să predice Evanghelia, magistratul a susținut și a făgăduit. Catârul nu s-a mai întors niciodată acasă. Magistratul și-a cerut din abundență scuze și a mărturisit că fusese din nefericire mâncat. Vagonetul însă s-a întors, aproape ruinat. Andrew îl privea cu oarecare severitate, dar totuși satisfăcut. Cel puțin era sigur că nu îl întrebuințează nimeni. S-a reîntors la măgărușul lui. În cele din urmă era și mai sigur și mai potrivit pentru un om al lui Dumnezeu. Andrew proceda astfel în zilele sale de expansiune militantă. Călărea până într-un sat mai mare sau într-un oraș pe care îl alegea ca primul centru apropiat, iar acolo căuta cea mai frecventată ceinărie. Își lega măgarul de unul din stâlpii de bambus și se ducea să-și găsească loc la o masă aproape de stradă. Înălțimea sa excepțională, nasul lui enorm, ochii lui albaștri, strălucitori, fața lui care arăta atât de străină, făcea să se adune într-un sfert de ceas o adevărată mulțime în jurul lui. Într-un ceas, sau atât cât trebuia să se răspândească din gură în gură, cu repeziciune telegrafică, mesajul. Un diavol străin se află în ceinăria de pe podul mare. Toată lumea din oraș se afla acolo, în afară de cei care zăceau bolnavi în pat. Stăpânul ceinăriei nu știa niciodată dacă trebuie să fie mulțumit sau înspăimântat față de o atare mulțime. Fără îndoială că niciodată până atunci nu avusese un client asemenea acestui uriaș. Dar Andrew zâmbea politicos și înghițea când cu ceai și punea întrebări despre oraș. Câte familii trăiesc aici? Care e negoțul principal? Cine era magistratul? Câțiva dintre cei mai dezghețați din mulțimea îngrămădită în jur răspundeau cu oarecare teamă, pentru că, la drept vorbind, ce-l interesa pe diavolul străin să afle toate lucrurile acestea despre ei. Apoi cel mai îndrăzneț îi punea o întrebare. Care este prea onorata dumitale patrie, diavol străin? Umila mea țară, America. Mulțimea răsufla ușurată. Ah, America! America era un lucru bun. Îl priveau tăcuți, atenți, fără să clipească. Așadar, astfel arăta un american. Îl examinau cu minuțiozitate, apoi treceau la altă întrebare. Care este ocupația dumitale, domn străin? Sunt un om al bisericii lui Isus. Din nou îl priveau oamenii, clătinând din cap unul la altul. Biserica lui Isus, au mai auzit cuvântul acesta. Dar era un lucru bun, toate religiile erau bune, toți zeii erau buni. Se simțeau acum mai bine după ce au aflat unde să-l plaseze. Dar Andrew dădea din cap. Nu toți zeii sunt buni, spunea el cu tărie. Sunt și zei falși, zei de pământ și de piatră. Dar al lui era unul, Dumnezeu adevărat. Îl ascultau amuzați. În sfârșit era un străin și a nevoie, te poți aștepta, ca un străin să știe cum să se poarte. Începea să împartă broșuri, dar ei clătinau din cap. Niciunul dintre noi nu știe să citească, spuneau scuzându-se. Era mai bine să nu ia nimic de la el, niciun fel de hârtie ciudată cu desene. Am de asemenea și câteva cărți, spunea, le vând cu un penny bucata. Ah, vânzarea era cu totul altceva, asta era ușor de înțeles. Câțiva, din curiozitate, vreo 2-3, căutau în chimire gologani și luau cărțuliile acelea cu coperte de hârtie. Andrew stătea acolo un ceas sau două și apoi pleca. Înapoi a lui mulțimea își rostea sumar părerea. Un om bun, nebătămător, care fără îndoială că practică o asceză religioasă. A făgăduit vreunui zeu să facă o faptă bună.
Alminteri, de ce și-ar lăsa căminul ca să rătăcească pe fața pământului? Adună fapte bune în ceruri, asta trebuie să fie. Poate că a săvârșit vreo crimă în țara lui. În sfârșit este un om urât, cu mâinile și picioarele atât de mari și cu un nas ca un plug, cu ochi ca de demon, dar e om bun, fără îndoială, așa cum își vinde cărțuliile lui, ca să-și cumpere orez pentru drum, dar s-a făcut timpul să mergem acasă. Câteva zile în urmă, Andrew se reîntorcea. Se aduna din nou mulțimea, desigur nu atât de mare, dar prietenoasă și familiară. Din nou aici, străinule, îți place satul nostru? Da, e un sat bun, aș vrea să predic aici. Predică, predică ce vrei, te ascultăm, îi spuneau râzând. Astfel că Andrew se ridica în ceainărie și începea să predice. Căci Dumnezeu atât a iubit lumea încât El și-a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Din aceste cuvinte, solemn repetate, Andrew alcătuise o expunere scurtă și compactă a întregii probleme a mântuirii. Dumnezeu, Fiul Său, crede, nu pierde, viață veșnică. Crezul lui se afla în întregime în cuvintele acestea. Am alcătuit o mică predică, scrie el cu gravitate, mulți ani în urmă, care cuprindea toată esența mântuirii, astfel ca un suflet nemântuit, auzind-o poate o singură dată, să poată înțelege și să-și capete propria sa responsabilitate. Andrew revenea mereu în acel loc, până ce figura lui le ajungea familiară. Atunci începea să caute cu chirie o odaie, deschisă spre stradă. După ce o găsea, punea de văruia odaia, cumpăra câteva bănci de lemn ieftin, o masă grosolană de unde să predice. Un text era pictat pe peretele din spatele ei. Înapoi a mesei predica Andrew regulat de 2 ori pe săptămână, uneori și de 3 ori, de câte ori putea, iar mulțimea venea și pleca. Fermierii obosiți înapoiați de la târg își puneau jos coșurile, îl ascultau în timp ce se odihneau. Târgoveți curioși veneau și se așezau o clipă să audă un lucru nou. Mamele intrau acolo ca să scape de arșița soarelui și se așezau pe bănci alăptându-și copiii. Dar pentru Andrew, femeile erau nesuferite. Nu ascultă niciodată cu adevărat, se plângea el. Se cheamă una pe alta în mijlocul camerei, punându-și întrebări stupide despre copii și bucătărie. Nu înțeleg niciodată nimic, așa că nu face să-ți pierzi timpul cu ele. Oricum bănuiesc că și ele au suflete, spunea întotdeauna Carrie cu aprindere. Dar Andrew nu răspundea niciodată. Era evident că se îndoia de acest adevăr. Oricum, sufletul unei femei a nevoie putea fi socotit un suflet întreg. În însemnările sale despre convertiri, nota întotdeauna. Anul acesta au fost primiți 73, 15 femei. Un an cu adevărat plin de succes era atunci când procentul de femei era scăzut. Când ele veneau la examenul prin care puteau intra între membrii bisericii, nu le trata niciodată ca pe bărbați. Nu prea au idee despre cele ce fac, spunea, ale depășește. Îndată ce se făcea un mic grup, 2, 3, 4 convertiți, trecea mai departe în alt sat, lăsând în locul lui un convertit mai vechi dintr-un alt centru, pe care îl pregătise pentru a fi predicator. De 2 ori pe an, în lungile sale călătorii de primăvară și toamnă, vizita fiecare sat, examina noi convertiți, boteza pe cei care îi se păreau sinceri, asculta plângerile și certurile și stropea cu apă capetele copiilor, ai căror părinți se convertiseră. Una din dovezile asupra căreia insista, ca să arate stupiditatea femeilor, era că mamele acelor prunci stropiți nu puteau niciodată înțelege de ce noi născuți nu deveneau membri ai bisericii. De multe ori, la împărtășanie, i-am văzut fața înțepenindu-i se de teroare, observând cum o inocentă mamă chineză îndea sanafura în gura micuță a pruncului și picură vin. Întotdeauna se auzeau protestele zgomotoase ale copilului. Niciunul nu părea bucuros că devine creștin. Andrew vorbea întotdeauna mamelor. Îl priveau speriate de fața lui serioasă, insultată. Are să moară din asta, șoptea vreuna. Nu e vorba de așa ceva, le lămurea. Nu vedeți că, își continua explicația. Ele le ascultau încercând să-l înțeleagă. Le ascultau cu toții, bărbați și femei, cum predica încercând să înțeleagă. Era ceva în cânturile acestea de convertiți care îmi strânge și acum inima după atâția ani. Erau într-un anumit fel nesfârșit de patetici. De ce au ieșit din rândurile neamurilor lor ca să asculte pe acest străin?
Deci au părăsit certitudinile neamului lor ca să îl creadă pe el. Semănau toți între ei, acești convertiți în toate satele. Priveai și vedeai aceleași tipuri, bătrâna cărei față era săpată și sculptată de desnădejde, adâncă și lungă. Viața se afla pe sfârșite, iar apoi ce se va întâmpla? Ochii ei erau întotdeauna prea inteligenți, profunzi. Se născuse cu mai multă înțelepciune decât tovarășii ei. Nu o mulțumise viața aceea comună, căsătoria și copiii. Cunoscuse îndeajuns asta, se săturase. Dacă o întrebai de ce era acolo, răspundea cu o oarecare suferință. Am încercat toate celelalte căi ca să găsesc liniștea, dar n-am găsit-o. Ce căi, Doamnă? M-am rugat la mulți zei, am ascultat la mulți preoți, dar asta mă doare înăuntru. Își punea delicat o mână fină, bătrână, pe piept. Ce te doare acolo? Nu știu. Ai fi? Da, am fi. Am 3 fii, dar nu e asta. Ai toate celelalte? Tot, dar n-am liniște. Cum de știi că n-ai liniște? Mă minunez atât de mult, zi și noapte nu am odihnă minunându-mă. În ce fel? Mă întreb de ce trăiesc toți aceștia din jurul meu. Ce preț mai are nașterea și căsătoria și din nou nașterea, dacă la urmă nu e decât moartea? Ce înseamnă toate astea? Și nădăjduiești că vei găsi liniște aici? Nu știu, dar aici e un zeu pe care nu-l cunosc. Și aici e un preot straniu pe care nu l-am auzit. Crezi în ce spune el? Nu știu, dar simt cel puțin că trebuie crezut pentru că așa crede el. Tot e ceva când un preot crede în ce spune, așa că am să încerc. Mai e o femeie bătrână care stă alături, o bietă figură comună cu obrazul tăbăcit, dormind în timp ce Andrew predică, palca de jos atârnându-i. Bună, mamă, de ce ai venit aici?" Mârâie, își deschide ochii și râde. Și-și freacă fruntea ca să se trezească. Vezi, iată ce se întâmplă. Nu am niciun fiu, blestemată ce sunt, ci numai 2 fiice care s-au acum măritate. Sunt bătrână și bătrân e și bărbatul meu, care e numai o mână de lut. Nu mi-a dat să mănânc de 10 ani și fac treabă pe unde pot. Cârpesc ciorapi pentru soldați sau clătesc legumele la vreun hangiu sau duc oalele de noapte pentru slugile bogaților, care se simt prea boieri ca să facă asta pentru nevestele lor. Muncesc orice mi se dă de lucru, pentru că nu mă pot duce întotdeauna la ușa fetelor mele cu strachina goală, căci apoi le-ar chinui bărbaților, așa că trebuie să mă zbat singură. Veni și eu aici să văd dacă nu cumva străinul acesta are să-mi dea ceva de lucru. Dar spuneai că crezi în cuvintele lui, l-ai lăsat să te stropească pe cap cu apă. E da, puțină apă, l-am lăsat să-și facă treaba. M-am gândit că poate asta îl bucură și are să mă ajute. Îl cunoști? Vrei să pui o vorbă bună pentru mine? Spune-i că de cealaltă parte a capelei, unde stau bărbații, se află un băietan palid cu picioarele încrucișate. Bate necontenit cu piciorul podeaua de cărămidă, ascultând și neascultând pe Andrew. Câteodată deschide nervos o carte de imnuri, altădată privește neatent pe ferăstruica murdar zugrăvită. De ce ai venit aici, tinere domn? Vreau să învăț englezește. De ce? Vreau să scap de satul acesta mizerabil. Vreau să găsesc un post într-un oraș mare, la Shanghai. Dacă aș putea vorbi englezește, aș putea găsi un post într-un mare oficiu străin. Cine ți-a spus asta? Am auzit spunându-se. Dar nu crezi în ce spune el? Străinul acela înalt? Nu cred în nicio religie. Nu vreau religie. Vreau bani. Vreau să văd lumea. Mai e un bătrân. Întotdeauna e un bătrân. Bătrâne domn, de ce ai luat împărtășania cu pâine și vin? Religia e bună. Orice religie e bună. Aduce liniștea. Mai crezi și în alți zei, în afară de zeul omului acesta? Zâmbește voios desfătându-se. Fața îi e tot atât de calmă ca unui Buddha. Cred în toți zeii sunt buni. Este și un mahomedan înalt, are sânge de arab. Se vede din linia uscată a obrajilor, în curba nărilor, în arcul subțire al buzelor. Ai părăsit pe Allah? Am văzut că Allah pe care îl căutam este Dumnezeul omului acesta. El m-a silit să cred. Cum te-a silit? Are foc în el și este foc și în mine. Flacăra din sufletul lui a trecut pe din afară și s-a prins de flacăra din mine și m-a silit. N-ai fost renegat de prietenii dumitale, de familia dumitale? Da, am fost renegat. Nu mai am prieteni, nu mai am familie. Numele meu e scos dintre celelalte nume ale familiei. L-am smuls în ziua când mi-a spus că sunt creștini. Ce-ai să faci acum?
Urmez pe omul acesta și apoi am să-l urmez pe el. Bărbatul acesta l-a urmat într-adevăr pe Andrew toată viața, iar Andrew a făcut din el un mare predicator. Parcă ar fi fost fratele lui Andrew. Atât de mult se asemănau, amândoi erau înalți și slabi, cu fața macră și nasul mare. Andrew era bălai, iar vântul și soarele îi pârlise obrajul roșu întunecat. Același vânt și soare pârliseră fața Mahomedanului, făcând o arămie întunecată, dar sufletele lor erau asemenea. Așa veneau convertiții, unii pentru un lucru, alții pentru altul. Cei care veniseră numai ca să vadă și să audă un lucru nou au dispărut repede, dar era întotdeauna o mână de oameni care rămâneau să asculte, să învețe, să mănânce la urmă pâine și să bea din vin. Apoi, după ce au mâncat și au băut, se apucau strâns de Andrew, pentru că după aceea erau pierduți. Se despărțiseră de semenilor și nu mai puteau fi vreodată ceea ce fuseseră, creștini. Culoarea sufletelor lor se schimbase, luaseră o substanță străină întânsii. Nu se mai puteau înapoia în viață strânsă, certăreață, veselă, a străzilor, a ceainăriilor și a piețelor. Și nici nu se mai puteau întoarce la vechilor zei. Frații, tovarășilor, n-ar mai fi avut încredere în ei. Mâncaseră din trupul și băuseră din sângele unui zeu nou. În acel timp s-a născut confort, dar aceasta n-a avut nicio semnificație pentru Andrew, mai ales că se născuse o fată. Totuși, trebuia să fie recunoscător pentru că ea îi pusese de ajutor prin simplul fapt că se născuse. Lucrurile s-au întâmplat așa. Carrie pierduse 2 copii la scurt interval și se prăbușise deodată. Ea, pe care Andrew o crezuse întotdeauna de neînfrânt, se prăbușise și se rugă de el să o ducă acasă. Nu că Andrew ar fi rămas neatins. Carrie și-a spus odată că n-a zărit niciodată lacrimi în ochii lui Andrew, dar tot a văzut umezindu-se albastrul acela clar, strălucitor, când i-a murit băiatul Arthur. În acea noapte, în timp ce micul trup alb zăcea așteptându-și înmormântarea, Andrew și Carrie au citit împreună obișnuita lor scriptură înainte de a se culca. Andrew a ales povestea regelui David, jelindu-se deasupra fiului său pe moarte. O, fiul meu Absalom, fiul meu Absalom. Se necase puțin, îmi spunea Carrie, dar a continuat, citind restul textului cu glasul lui ferm obișnuit. Dacă ar fi voit Dumnezeu să mor pentru tine, o Absalom, fiul meu, fiule. A închis Biblia, era din nou el însuși, pentru că Andrew credea atât de mult în Dumnezeu și în providența divină, încât nu avea de ce să se îndurereze. Domnul a dat, Domnul a luat, fie numele Domnului binecuvântat. Pentru el seninătatea aceasta vastă acoperea universul. Dar când al doilea copil, o fată, a murit, Carrie aproape că a înnebunit de durere. An după aceea, Andrew îmi spunea cu glas mirat: niciodată n-am văzut o inimă mai împietrită, o minte atât de irațională cum era ea în acele zile. Orice ei fi spus, nu o mișcai. Doctorul în Shanghai spunea că dacă nu se distrează, își va pierde mințile. Așa că am cumpărat bilete pentru o călătorie în Europa. Aș fi preferat Țara Sfântă, dar ea nu voia să meargă acolo, pentru că cineva îi spusese că duloii din sate sunt întocmai ca cei din China, iar oamenii foarte săraci. Așa că am debarcat la Brindisi. Mi-amintesc că la Lucerna am avut foarte bună miere la breakfast. În Roma erau enorm de multe statui goale. Pare straniu când gândești că Roma e centrul religiei creștine, pentru că bănuiesc că, deși papistași, catolicismul este totuși o formă a creștinismului. M-am plictisit repede de Europa. Adevărul era desigur că pe Andrew îl plictisea repede orice altceva, în afară de munca lui. Făcuse planuri atât de colosale încât orice viață ar fi fost prea scurtă. Continentul Chinei sta întreg în fața lui. Numai printr-un marș continuu, neobișnuit, ar fi izbutit să desăvârșească înainte de a muri campania pe care o avea atât de limpede în minte. Carrie ne spunea adesea că după credința ei, creierul lui Andrew trebuie să fie o hartă a Chinei. Cunoștea orice provincie, orice oraș, orice fluviu și târg și le însemna drept ale lui locurile în care își ridicase micile lui capele. Odată stabilită una și adăugată catenei sale de centru, pleca în alt teritoriu. În această zeloasă și neodihnită predică, în această disperată luptă pentru mântuirea altora,
Aducea o adâncă, răuntrică tensiune emoțională, care îl devora trup și suflet. Ardea în el ca febra sub aparențele lui senine. Când vizita catedralele în Roma și Florența, el se afla încă real în China, plănuind, gândind, chinuindu-se dacă nu cumva apostolul Chang era prea slab pentru a putea fi lăsat singur, dacă nu cumva Li se va putea prea tiranic cu sufletele lăsate în sarcina sa. Dar se temea mai mult decât orice de tovarășii săi misionari, nu cumva să-i schimbe planurile, să concedieze sau să înlocuiască prelații, să se amestece, tulburându-i se în complicatele sale companii. Când se întorcea în camera lui de hotel, lua o foaie de hârtie și începea să scrie în litere chinezești limpezi, pătrate, chemările, instrucțiunile și sfaturile lui. Să nu asculți, scria în repetate rânduri tovarășului lui, Ma, cândva Ma, Mahomedanul, acum Ma, creștinul, să nu asculți pe nimeni altul, ci numai pe mine care îți sunt fratele tău de duh. Amintește-ți planul pe care l-am făcut împreună. Urmează-l până mă întorc. Privea afară pe strada romană și vedea lumina căzând, puternică, pe o biserică de marmură. Roma e plină de chipuri cioplite, spunea el, infinit mai păcătoase în goliciunea lor decât zeii păgânilor. Își punea mâna la frunte cu un gest agitat. Ar fi trebuit să fiu la munca tatălui meu, murmura. Ar fi trebuit să mă aflu la munca tatălui meu. A trecut prin Europa ca un leu certăreț și pus în lanțuri, intolerant față de toate obiceiurile locale. Era îndeosebi furios pe bacșișurile care îi se cereau în continuu. Cum să dea unui tip, pe care nu-l văzuse niciodată, o sumă de bani suficientă ca să acopere o săptămână de predicarea Evangheliei, suficientă ca să cumpere un Vechi și Nou Testament, și asta numai pentru ca să-i ducă bagajele? Le purta singur, suind cu pași mari scările hotelului, apărându-se de la chei ca de muște. Numai odată a trebuit să se dea bătut. Suise pe Kerry și pe Edwin într-un tren pentru Franța și apoi, pentru că mai erau 10 minute până la plecare, s-a dus într-un lavatoriu din gară. Acolo a privit cu dispreț pe îngrijitorul care întinsese mâna și a trecut mai departe. Dar de data aceasta a pățit-o rău. Îngrijitorul a închis înăuntru și a ascultat calm toate bătăile zbumotoase și strigătele lui Andrew. Nimeni nu știe ce a spus Andrew, pentru că îngrijitorul nu vorbea englezește și Andrew nu a mărturisit nimic altceva decât pur și simplu cum se petrecuseră lucrurile. A ajuns plăștit la plen în ultimul minut, spre marea ușurare a lui Kerry și Edwin. Am fost închis înăuntru, murmură el de-abia trăgându-și răsuflarea. Kerry înțelese într-o clipă ce se întâmplase. Trebuia să-i dai ceva, spuse. Nu i-aș fi dat dacă nu pleca trenul, vorbi Andrew cu fermitate regăsindu-și răsuflarea. De fapt e țara lor, spuse Kerry cu blândețe. Noi suntem străini aici. Asta nu scuză tâlhăria, spuse Andrew. S-au auzit semnalele de plecare și așa cum prevăzuse Andrew, trenul se pusese în mișcare. Singurul efect pe care această întâmplare l-a avut asupra lui a fost că l-a făcut și mai încăpățânat. A triumfat îndeosebi asupra francezilor și a fost poate americanul care a dat cele mai puține bacșișuri în Franța. Și cu toate acestea pe Andrew nu-l interesau banii. Îi risipea cu o generozitate nebună când era vorba să cumpere testamente și broșuri și cărți de cercetări biblice, ori dacă trebuia să ajute pe un student în teologie să-și dea examenele de seminar. Dar ca să-i dea pur și simplu, asta era pentru el tot atât de absurd, ca și când ar fi fost silit să-și risipească timpul închinat misiunii. Simțea că păcatul e același și el era întotdeauna intolerant față de păcat. Ani în urmă, prea sensibile săi copii sufereau și intrau în pământ de rușine, văzând disprețul acheilor, în timp ce Andrew urca încărcat cu bagaje și colete. Ceilalți nu fac așa, murmurau în adolescența lor umilită, dar Andrew strângea puternic fălcile. Ceilalți. El asculta numai de Dumnezeu. După Europa aștepta cu nerăbdare să ajungă în patria lui. Asta era cel puțin o nație creștină, unde oamenii sunt cinstiți și nu caută numai și numai bani. Tremura de bucurie abia stăpânită în ziua când, în sfârșit, vaporul ancoră la New York, își cără bagajele pe chei și le depuse repede în cea mai apropiată trăsură. Du-mă la un hotel curat și modest, comandă el vizitiului. Kerry, care avea memoria taxelor în Europa, a spuse cu o neobișnuită precauție.
N-ar fi mai bine să-l întrebi cât costă cursa, dar Andrew, neobișnuit de nepăsător, spuse: "Suntem într-o țară creștină, slavă Domnului." Mergeau la trap pe străzi pe care nu le cunoșteau. "E cam departe," spuse Carrie. "St, Carrie, omul știe ce face," răspunse Andrew. Calul se opri la o scuturare a hanului în fața unui hotel modest. "Cât?" întrebă Andrew. $5, spuse birjarul. Andrew rămase trăznit. $5, o groază de bani, dar fusese o cursă lungă. Plăti, păstrându-și totuși buna dispoziție. "Suntem în sfârșit în țara noastră," spuse urcând scările cu Carrie și Edwin. Intrară în camera pe care o luaseră. Carrie se îndreptă direct spre fereastră, cum făcea întotdeauna când pătrundea într-o odaie necunoscută. Rămase cu gura deschisă. Dar, Andrew, ia vino încoace," strigă ea și izbucni în hohote. "Ce e?" întrebă el alarmat. Se apropie și cu privirea urmări degetul ei. Acolo, 2 corpuri de casă mai sus, se afla vaporul pe care îl părăsiseră aproape cu un ceas în urmă. "Și de ce râzi?" întrebă Andrew cu oarecare severitate. $5. Pentru că e o țară atât de creștină." S-au dus acasă cu trenul, străbătând statele, străbătând munții împăduriți, care păreau stranii și îmblăniți, după atâția munți chinezi preșuvi, trecând peste fluvii care păreau albi pe jumătate secate, după revărsările Yangtze-ului și ale fluviului galben, printre case care păreau nefirești. Atât erau de ordonate și de curate, pe lângă confuzia de lută îngrămădită a satelor chineze. 10 ani în China, Andrew nici nu văzuse măcar trenul și a găsit o inocentă plăcere în rapiditatea și confortul lui, deși nu se simțea încă prea bine. Socotea că un misionar n-ar trebui să călătorească într-un pullman. Cum? Să iei banii pe care biserica i-a adunat ca să se poată răspândi Evanghelia în țările păgâne și să-i cheltuiești pe un pat mai mare pentru trupul tău și pentru trupurile soției și ale copiilor tăi? Asta ar făcea să sufere. Călătoreau în turist class sau chiar în vagoanele fără paturi de dormit și tot se întreba dacă nu face lux. În ceea ce privește vagonul restaurant, îl socotea o extravaganță vicioasă. Se plătește atât de mult pur și simplu pentru hrană. A cumpărat sandwich-uri și l-a savurat de 2 ori mai mult. Și ca hrană și ca sacrificiu. Întoarcerea acasă a fost o stranie dezamăgire. Când plecaseră 10 ani în urmă, el și cu Carrie au simțit într-adevăr că își părăsesc căminul, că își părăsesc părinții ca să fie vrednici de cauza lor. Bătrâna și lăbărțata fermă era fără îndoială adevăratul cămin pe acest pământ, după cum cerul de deasupra era adevăratul cămin al sufletului. Părinții lui păreau că au o viață nesfârșită, stăpând pe țarina lor. Dar acum, întorcându-se, află ferma căminul, asemenea unui șantier ruinat. Ochii lui văzuseră lucruri stranii. Piciorul străbătuse multe mile pe alt tărâm. Zămislise copii sub alt acoperiș și 3 dintre ei zăceau îngropați în pământ străin. Casa aceasta de fermier era pipernicită și îmbătrânită. Începea să se ruineze. Ceea ce îi se păruse atât de vast și solid în tinerețea lui, era acum o bietă casă având urgentă nevoie de reparații. Stâlpii de lemn ai porticului se cocoșaseră, acoperișul picura și gardul era destul de zdrențuit, ca porcii să se poată strecura cu ușurință. În casă bătrânul trăia încă, dar flacăra lui se înăbușise. Cearta dintre ei și nevastă sa nu se încheiase. În fiecare noapte sta pe podea în fața focului, așa cum stătuse întotdeauna, privind fix tăciunii. Iar ea îl cicălea cum făcuse întotdeauna, pentru că nu se așeza decent pe un fotoliu alături de fotoliul ei. "Prostii, ai îmbătrânit, îți cauți moartea." E adevărat că dintre ei doi ea era cea mai tare, mai iute, mai frumoasă. Dar nici nu se agita cum se agita el. Nu făcea nimic altceva decât să stea sub portic sau la fereastră și să se distreze. La răstimpuri scurte se furișea în bucătărie și căuta ceva de mâncare. O bucată de plăcintă, o felie de pâine sărată cu unt, un picior de pui fript, rece, o bucată de șuncă și cu asta se întorcea la locul ei, să-i priască mai bine distracția. "Înghite," mârâia bătrânul, "înghite zi și noapte." Dar ea rămăsese slabă și puternică, asemenea plopului, și a trăit multă vreme după el. Toți copiii părăsiseră de mult casa în afară de cel mai tânăr, care crescuse și el și era nerăbdător să plece.
Fecior după fecior s-au dus în lumea largă să predice, iar el i-a lăsat bucuros să se ducă, pentru că și el avusese chemarea misionară. Dar unul dintre fiii tot trebuia să rămână lângă pământ. Așa că cel mai tânăr fecior înalt și cu aceiași ochi deschis albaștri cum îi aveau toți, a luat plugul, rebel, gândindu-se cum îndată după moartea bătrânului, va ajunge și el asemenea fraților săi. Are să se ducă la școală și la seminar și are să stea în fața oamenilor, îndreptându-i și spunându-le care este voința lui Dumnezeu. Între timp s-a căsătorit cu o irlandeză plinuță, cu ochi negri scăpărători, gospodină, care știa să gătească de minune. Ea era cea care spăla și călca, făcea mâncare și cârpea în casă, care vorbea alături și de bătrâni. Avea o limbă a ei și temperament irlandez, așa cum au irlandezii bruni cu ochii negri. Obrajii îi erau roșii și gura ei neiertătoare. Dar avea inimă bună, la masa ei încărcată oricine era binevenit. Dar ceilalți, frați și soțiile lor, se risipiseră prin toată America. David, cel învățat, era de mult preot în satul unde trăise Carey. Hiram, frumosul, se căsătorise cu o tânără frumoasă și cultă și își dădea seama ce lucru rar înfăptuise. Predica în sud. Isaac se afla în Missouri, slăbit încă de pe urma anilor de închisoare. Christopher, metodistul, făcea ceea ce alții numeau în batjocură, zgomot în jurul bisericii metodiste. John, prudentul, se însurase cu văduva sa bogată, îi administra averea, trăia în casa ei, enormă și confortabilă, de cărămidă, în mijlocul unei proprietăți vaste și fertile, fiind eligibil și ales în legislatură. Casa se golise de toți copiii. Nici Andrew n-a putut rămâne acolo. Când a venit acasă, vechile munci au căzut asupra-i, vaci de mulți, fân de cosit, nutreți pentru cai. A alunecat din nou în acea muncă distrugătoare care îi era atât de nesuferită. Se gândea într-una că în China sunt milioane care mor fără să cunoască pe Dumnezeul adevărat și că în acest timp el mulge vacile și aici întoarce fânul. Vechea, teribila lui nerăbdare îl cuprinse din nou. Și totuși era din nou Andrew, flăcăul. În clipa când a intrat în casă, a încetat să se mai simtă alesul lui Dumnezeu. Devenise fiul cel mai tânăr, mai puțin favorizat ca ceilalți. Maică sa, privindu-l lung, observă că era galben. Tatăl său izbucni. Prima păgânească și mâncare de păgâni. Mâinile prinseseră bătături și unghiile din nou îi se rupseră. Ani de zile își îngrijise mâinile cu multă atenție în taină, de când unul din frații lui, poate Hiram, se amuzase de lungimea lor osoasă. Parcă ar fi mâini de bătrân, spunea, și maică sa auzind, remarca întotdeauna cu placiditate. Andy a avut de la început mâini de bătrân, chiar când era copil. La bătrânețe, mâinile sale se făcuseră extraordinar de frumoase, mari și scheletice, dar delicate și pline de grație. Andrew ura munca manuală, deși o făcea conștiincios cum făcea orice. Ani după aceea, marea sa durere, pe care o păstra amintindu-și prima lor vizită acasă, a fost că nimeni nu l-a întrebat nimic despre viața sau activitatea lui. Nu puteam înțelege, spunea cu sinceritate. Ochii îi erau plini de durere și mirare. Nu m-au întrebat nimic despre China. A fost o lovitură care nu s-a mai vindecat și a purtat-o cu el în toți acei ani. Pentru că se întorsese acasă bărbat matur, vast în statură și înțelepciune, îmbogățit cu o experiență care întrecea cu mult pe a celorlalți. Fusese dincolo de orizontul munților și câmpurilor, dincolo chiar de vestul care părea atât de departe, dincolo de mări. Mâncase mâncări stranii, umblase pe străzile altor țări și învățase să vorbească o limbă străină. Dar acolo nu era altceva decât Andrew care se întorsese acasă. Nimănui nu-i păsa că vorbea, citea și scria excelent chinezește. Nimeni nu-l întrebase ce se mănâncă acolo și cum sunt îmbrăcați oamenii aceia. Au cercetat în grabă cele câteva daruri aduse de Carey. Dar bătrânul se arătase mai mulțumit când ea i-a luat vechea lui haină și a întors-o pe dos, a cârpit-o și a făcut-o să pară nouă. Andrew, amintindu-și toate acestea când era bătrân, spunea cu obrajii îmbujorându-i se brusc. Ei se plângeau că sunt foarte tăcuți și că nu vorbesc deloc. Dar dacă nu mă întrebau nimic, de ce să le fi vorbit, când ei îmi dădeau a înțelege că nu-i interesează? Erau cu toții un clan nedemonstrativ, chiar îi spunea odată râzând o urmă de tristețe în glasul ei.
Bietul bunic de stâncă, bănuiesc că nimeni nu mai sărutase de ani de zile. Îmi amintesc că în prima noapte când am ajuns, Edwin ne-a spus noapte bună și ne-a sărutat, cum făcea întotdeauna. Și în căldura inimii sale de copil s-a dus și a sărutat și pe bunic pe obraj. Bătrânul a părut atât de surprins încât mi-a fost teamă că are să se sperie băiatul. A rămas nemișcat, fără să scoată o vorbă. Niciun mușchi nu-i presărea pe față, iar Edwin s-a dat înapoi împietrit. Mi-a părut atât de rău pentru amândoi. Așa că șederea acasă nu era confortabilă pentru Andrew, se întorsese de fapt la vechile lui infirmități. Totuși Andrew a fost acela dintre toți frații care în vacanța sa și-a ajutat părintele să adune arendele de la arenda și leneși din partea locului, l-a ajutat să-și pună catastifele în ordine. Și tot el a reparat acoperișul casei, a zugrăvit încăperile și înnoit scările. Datoria îl mâna după cum ambiția sau iubirea sau plăcerea mână pe alții. Niciodată n-a dat înapoi din fața unei munci pe care o ura, dacă se convingea că e o datorie a lui să o împlinească. Pentru că Dumnezeu spusese, cinstește pe tatăl și pe maica ta. Cu dinții încleștați și cu dureroasă răbdare îi cinstea. Dar erau și ceasuri când Andrew găsea mulțumirea după care îi era însetat sufletul. A fost trimis să predice în bisericile misiunilor. Nu predica de obicei în bisericile din orașe, în fața oamenilor mândri, eleganți îmbrăcați, care cereau să li se condenseze nevoile chinei într-o jumătate de oră. Andrew se ducea în biserici de țară unde oamenii nu sunt grăbiți și, dimpotrivă, se așteaptă la o predică destul de lungă, care să merită oboseala de a se îmbrăca în haine de duminică și a străbate cu trăsura distanțe lungi pe drumuri aspre și mutare. Fermierii și soțiile lor ascultau liniștiți poveștile pe care le spunea Andrew despre păcat și suferință, confortabil conștienți că ei nu suferă nici de păcate, nici de mizerie. După ce sfârșea, nu se uitau la ceas, ci dădeau ceva la colectă și se găsea întotdeauna cineva care să-l invite la cină. Mesele acelea, amintindu-și-le după ani de zile, Andrew exclama cu un fel ciudat de plăcere vinovată. Atâta risipă, pui friți și șuncă rece, 4-5 feluri de legume și cartofi, salate, conserve, kilograme de tot, budincă și înghețata care nu se mai isprăvea. Ar fi slujit mai bine pe Dumnezeu dacă ar fi pus mai mult în farfuria de colectă și mai puțin în stomacurile lor. Dar Andrew a trăit cu oroarea că e lacom. Îi plăceau mâncărurile bune ca și oricărui om, dar n-ar fi mâncat mai mult decât socotea el că e necesar ca să-și păstreze puterea de a munci pentru Dumnezeu. Cu cât era mai prețioasă mâncarea, cu atât refuza să mănânce sau să se servească mai mult decât o lingură. Mâncarea simplă, mâncată încet și cu economie, era regula vieții sale. Și totuși plăcerea lui inocentă în fața unei cești de ceai într-o după-amiază friguroasă, a unei farfurii cu supă la cină, când săvârșise munca, era tot atât de aprinsă, ca și a unui mâncăcios rafinat în fața icrelor negre, sau a oricărei alte trufandale inutile și delicioase, rezultatul acestei lupte aspre cu datoria a fost firește că a trăit până la 80 de ani tot atât de sănătos și înalt ca un stejar. Și când trupul i-a fost îmbăiat pentru înmormântare, era neted și cu pielea întinsă, în afară de fața și grumazul ars de soare, tot atât de întinsă ca unui copil. Își amintea puține lucruri din acești 2 ani petrecuți în patrie. Au rămas 2 ani împotriva voinței lui, numai pentru că Carrie era însărcinată și a refuzat să se întoarcă înainte de a naște. Ar fi persistat totuși și aș fi învins până la urmă dacă tatălui Carrie, un bărbat mic de statură, dar cu suflet de Hercule și pe deasupra deștept, nu i-ar fi amintit de cei 3 copii morți. Copilul acesta se va naște sub acoperământul casei mele, a hotărât el. Așa că Andrew a așteptat cu Carrie în casa ei, nerăbdător să mântuiască alte suflete născute, până când va apare acest nou suflet. A fost o fată, nu meritase să aștepte atâta pentru ea. Andrew n-a prea făcut caz de ea. Mulți ani în urmă, când copilul crescuse și începuse să scrie cărți, Andrew nu s-a impresionat. Romane, astea nu sunt de niciun folos. Risipești timpul lui Dumnezeu chiar citindu-le, dar încă scriindu-le. A luat odată unul, de-al fiicei lui, în mână, un volum gros și a aruncat ochii pe el, a întors o filă, 2 și l-a închis. Cred că n-am să-l citesc, observă el cu obișnuita lui vagă blândețe.
neavând deloc intenția să jignească. Odată spusese, făcându-și datoria, sper că nu vei scrie niciodată ceva care să nu fie adevărat, fata mea. Dar n-a așteptat răspunsul, nu-l interesa răspunsul. Dacă vorbise, datoria lui era oarecum sfârșită. Andrew n-a pretins niciodată că își iubește fetele întocmai ca și pe băieți. Fetele lui existau ca și Carrie ca să aibă grijă de el. Dacă și-ar fi dat seama de egoismul lui, i-ar fi fost greu să-l îndure, căci era mișcător de egoist ca un copil mic. Aștepta de la soție și de la fiicele lui, naiv, toate lucrurile materiale, neîndoindu-se vreodată că nu are dreptul să fie hrănit, îmbrăcat, îngrijit. Odată când era bătrân sau aproape bătrân, când Carrie murise și el depindea de una din fiicele lui, ea însăși, mamă, soție și având peste toate celelalte de susținut și o familie, Andrew s-a îmbolnăvit greu. După câteva zile de necontenită îngrijire, când nu avea pe nimeni altcineva lângă el decât pe această fiică, doctorul l-a hotărât după multe insistențe să intre într-un spital. Era foarte amărât și deprimat pentru că nu avea nicio încredere în femei străine. Vreau să mă duc acasă, spuse după 3 zile. Am o fată acasă, care n-are nimic de făcut decât să-mi poarte de grijă. De aceea existau fetele. Încă o dată și-a luat rămas bun de la casa și de la părinții săi. Dar de data aceasta nu mai avea vreo îndoială despre cele ce l-așteaptă. Era în plină puterea maturității și încrederii sale. Știa unde merge și era sigur de sine acum, tot atât cât era de sigur de misiunea sa. Nu i-a fost scris să-și mai vadă vreodată căminul și părinții. Când, cu mulți ani în urmă, s-a mai întors odată în patrie, bătrânii muriseră. Murise încăpățânata și placida femeie, murise și bătrânul atât de iubitor de stăpânire. Mărturisind înainte de a-și da sufletul, Dumnezeu m-a tras pe sfoară. Am făcut 7 fii și nu am niciunul care să trăiască pe pământul meu. Și așa, mârâind, a răzbit în eternitate. În privința casei și a pământului, ele au fost vândute pe nimica toată, iar când prețul s-a împărțit la 7 fii și 2 fiice, de-abia l-au revenit câțiva dolari de fiecare. Aleseseră un frate ca să încheie vânzarea și după ce a încheiat-o, l-au certat toți că fusese un prost negustor. Toți în afară de Andrew, căruia la 10.000 de mile departare nu-i păsa de nimic. A luat cecul și l-a pus în exemplarul său din Noul Testament. Dar și Andrew, ca și ceilalți frați ai săi, fiii lui Dumnezeu, era un foarte prost negustor. 6. Când Andrew a pus piciorul pe pământul chinezesc, s-a schimbat la față pe dată. Oricine l-a văzut în patrie, nu l-ar fi recunoscut în China. În patrie părea puțin ridicol. Un bărbat înalt, uscat, îmbrăcat în haine prost croite de un meșter chinez, cu capul lui profetic gârbovit pe umerii osoși, cu ochii plini de îndoială și înspăimântați. Pe bord părea celorlalți pasageri, mai eleganți, tocmai ca misionarul din cărți, absorbit de misiunea lui, neintrând în vorbă cu nimeni. Dar puțin îi păsa ce credeau despre el. Umbla printre ei fără să-i bage în seamă. Nu-i trecea prin minte, cred că pasagerii de pe un vapor au și ei suflete. În orice caz, e dezaprobator. Dar era un om pe care nicio femeie nu putea să-l flateze. Odată stătea pe un scaun, pe covertă, citind o carte chineză și nevăzând nimic din cele ce se petrec în jurul lui. S-a întâmplat că tocmai se făcea o colectă printre pasageri ca să se cumpere premii pentru niște jocuri și se alcătuise un comitet de femei frumoase. Evident, ele îl considerau pe Andrew un subiect dificil, parcă le văd discutând între ele, aruncând priviri către el, care de altfel nici nu bănuia că sunt acolo. Deodată cea mai frumoasă și mai veselă exclamă: "Am să o fac! N-am întâlnit niciodată un bărbat care să-mi spună nu." Se îndreptă spre el și, sigură de zâmbetul ei vrăjitoresc, se așeză pe rezemătoarea scaunului lui Andrew și începu convingător: "Ce a spus n-a aflat nimeni niciodată." Pentru că Andrew îi aruncă o privire asemenea mâniei lui Dumnezeu și cu formidabilă demnitate se sculă și porni în partea opusă a covertei, fulfuindu-și cozile redingotei. De altfel, el nu privea niciodată vreo femeie. Mă plângeam că nu-mi recunoaște niciodată prietenele și de fapt trecea pe lângă fiicele lui pe stradă fără să le vorbească. El îmi răspundea, gentil, dar hotărât: "Niciodată nu privesc o femeie în față. Socotesc că asta ar fi o lipsă de bună creștere."
Ridicolul și disprețul îl lăsau cu totul indiferent, pentru simplul motiv că nici nu-i trecea prin minte să se întrebe ce ar gândi oamenii despre el. Dacă îi se atrăgea atenția asupra râsetelor din spatele lui, nu-i păsa. Ce-mi pot face mie oamenii? Pentru el, lumea se împărțea în două, cei care se vor mântui și cei ce nu se vor mântui. Aceștia din urmă erau deja pierduți, nu mai puteau fi numărați printre cei vii. Trebuie să mărturisesc că așeza în această categorie majoritatea bărbaților albi și a femeilor albe. Au mijloacele mântuirii, a repeta adesea, dar nu le folosesc. Se gândea la bisericile din fiecare oraș și sat din țara lui. Dar cred că avea pentru suflete aceeași slăbiciune pe care unii oameni o au față de ouă. Preferă ouăle cafenii. Un nou cafeniu prețuiește pentru ei un număr infinit de ouă albe. După câte știu, n-a încercat niciodată să salveze sufletul unui bărbat sau femeie albe, nici măcar sufletele copiilor săi. Sunt sigură că niciodată nu ne-a adresat un singur cuvânt privitor la religie. Noaptea și dimineața ținea un fel de rugăciune simplă în casă, pentru noi, pe care nu o desăvârșea cu nicio predică. Citea un capitol din Biblie, ne asculta când eram mici, recitând fiecare câte un verset, apoi se ruga. Când se ruga, devenea transfigurat de propria lui credință. Am auzit mulți oameni rugându-se la întâmplare sau cu multă îngrijire, sau pentru urechile oamenilor mai mult decât pentru Dumnezeu. I-am văzut citind rugăciuni cu glas tare, spunând rugăciuni pregătite în ascuns sau pe față, dar Andrew, când se ruga, făcea asta cu o extrem de intensă sinceritate. Niciodată nu deschidea gura, începând imediat să vorbească. Începea întotdeauna printr-o tăcere, o clipă, două clipe, atâtea câte îi trebuia ca să se simtă în prezența lui Dumnezeu. Pe figura lui se așeza o adâncă și solemnă liniște. Nu-l mai simțeam printre noi și atunci, deodată schimbându-i se chiar și glasul, devenea profund, plin de reverență, se adresa lui Dumnezeu, trăgându-ne și pe noi după sine. Niciodată, de câte mii de ori l-am auzit, nu cerea un ajutor material, în afară de cazurile de boală, când se ruga pentru vindecare, dacă aceasta era voința lui Dumnezeu. Rugăciunile lui erau întotdeauna pentru suflet, pentru o mai mare înțelegere a lui Dumnezeu și a datoriei, pentru tăria de a împlini voința lui Dumnezeu. Chiar scurta rugăciune înainte de mese și încheia după mulțumiri, cu cuvintele binecuvântează hrana aceasta a noastră, pentru folosința noastră, pe noi pentru folosința ta, acum și în vecii vecilor. Amin. Așa că Andrew nu auzea râsul și nu vedea ridicolul. El se simțea sigur în sanctuarul propriului său suflet. Dar când a pășit pe țărmul chinez, nu mai avea aerul unui străin, așa cum fusese în propria sa patrie. Era din nou acasă, nu acasă în înțelesul fizic, cât mai mult în sensul că se afla la locul lui, în munca lui, în desăvârșirea vieții lui. Fericirea îi strălucea în ochi, în nesilita plinătate a pasului și glasului său, în nerăbdarea sa de a părăsi Shanghaiul și a ajunge din nou în interior, printre oamenii simpli pe care venise să-i mântuiască. Toate instinctele paterne care îi încălzeau inima se îndreptau către cei din turma sa. Copiii lui nu simțiseră niciodată căldura aceea, dar ea exista. Dar orice suflet de chinez în căutarea lui Dumnezeu putea simți acea sacerdotală iubire de toate în Andrew. Putea fi tot atât de drăguț, de convingător, de ocrotitor față de un suflet, cum e un tată față de un copil în carne și oase. S-a înapoiat la ei cu bucurie, iar ei l-au cinstit, așa cum nu fusese niciodată cinstit în patrie. Nu se mai simțea deci străin de data aceasta, a cumpărat bilete pe un vapor de pe fluviul Yangtze. Pe cobertă a îngrămădit lada cu cărți cumpărate, lăzile cu broșuri proaspete și cutiile cu hârtie ieftină de scris, pentru că avea deja în minte o nouă întreprindere care trebuia să-i ocupe tot restul vieții. Între răzi era și acel geamantan cu fundul rotund în care soția sa, Carrie, își împachetase trusoul cu 10 ani în urmă. Dar geamantanul lui Carrie era cumplit cu haine pentru copii și o mică provizie de ace, cârlige și ghemuri de ață, fâșii de dantelă, lână, toate acele nimicuri de care au nevoie femeile ca să facă mici podoabe și care nu puteau fi cumpărate pe străzile unui oraș chinezesc.
Se plimbau cu toții pe coverta îngustă, Andrew și fiul său Edwin, iar Kelly purtându-și fetița, care nu avea atunci decât 4 luni. Și astfel încă o dată înaintau în inima Chinei. Câteva dintre cele mai aprige lupte pe care le-a purtat Andrew au avut loc pe vapoarele de pe fluviul Yangtze. Erau vase mici, îndesate, solid construite, în majoritatea lor construite în Anglia, și echipajul lor poliglot era condus de bătrâni capitani englezi, zgomotoși, roșii la față, înjurând la tot pasul, capitani care rătăciseră ani de zile de-a lungul coastelor chineze și se retrăseseră în relativa securitate a comerțului fluvial. Toți acești capitani erau plini de poveștile piraților din Golful Bias și a bandiților de pe malurile fluviului. Și toți aveau aceeași pasiune și aceeași repulsie. Le plăceau whisky-ul scoțian și nu puteau suferi pe misionari. Andrew era cu mândrie și precizie un misionar, întreprinzător în independența lui, netemător de niciun om pe pământ și ca atare o admirabilă pradă pentru orice capitan care se respectă. Ceata începea de obicei cu vreo insultă zvârlită de capitan, pentru că Andrew era întotdeauna liniștit și în aparență blând în purtări. Insulta favorită se referea la obscenitățile Bibliei. Capitanul proclama cu vocea puternică și teribilă, adresându-se tovarășului de alături. Fapt este că nu pot înțelege cum au curajul acești misionari să umble cu o carte ca Biblia. Găsești mai multe porcării aici decât în oricare altă carte. Corup păgânii, asta este. Pare-se că cunoști foarte bine anumite părți din Biblie, capitane, remarca el. Poți să negi asta, poți dumneata? Îi întocea vorba capitanul. Andrew, ridicându-și ochii lui albaștri pătrunzători către fața capitanului, răspundea cu acea imensă seninătate care ne înspăimânta pe toți când o simțeam. Biblia, e adevărat, cuprinde anumite fapte ale oamenilor păcătoși, dar mai spune de asemenea cum s-a purtat Dumnezeu cu ei, au fost toți pedepsiți pentru păcatele lor. Cel care citește cum trebuie, citește pentru mântuirea sufletului său, dar sunt și din aceia care citesc pentru blestemul sufletului lor. Și se servea senin cu budincă de orez și mâncarea de prune, inevitabile în dejunul de pe vapoare. Uneori, lupta nu se mai continua dincolo de mârâitul capitanului. Dar dacă întâmplător se prelungea, Andrew lupta până la capăt cu o mare plăcere și fără pică. Numai în anii care au început puțin timp în urmă, ani grei, în tipărirea traducerii sale a Noului Testament, înghițea tot ce aveam, a scăpat de luptele cu capitanii fluviali. Și asta pentru că nu ne puteam permite să călătorim în sus cu pasagerii albi. Îmbrăcam haine chinezești și călătoream pe coverta inferioară alături cu chinezii. Andrew profita de această forțată întâlnire și umbra printre ei cu broșuri, predicând și vorbind. Îl ascultau de voie bună, acei care nu fumau opium sau nu jucau jocuri de noroc, pentru că nu aveau nimic altceva de făcut. Îl ascultam, crescând zgomotos de plictiseală când le povestea cu fervoare cum Hristos a murit pentru păcatele lor. Ei nu știau ce înțelege el prin păcate, nici cine era omul acesta care voia să-i mântuiască, nici de ce făcea asta. Îl priveau fix, ascultându-l numai pe jumătate, adormind în atitudinile grotești pe covertă, unde stăteau rezemați de bocceluțele lor. În ceea ce mă privește pe mine, începând de atunci să văd și să simt, să percep fără să cunosc, nu voi putea niciodată uita mirosul acelor vapoare. Pentru că de ani de sărăcie se leagă cele dintâi amintiri ale mele. Îmi amintesc bine saloanele pătrate, scunde, erau întotdeauna la fel. Într-o parte se afla enorma sofa de lemn pentru fumătorii de opium și o masă lungă. Erau acolo întotdeauna două figuri adormite cu lămpile fumegând pe masă. Nori groși de fum dulceac și de fum dulceac și putred se ridicau și pătrundeau în orice crăpătură. Pe ușile întredeschise ale micilor cabine venea același miros, așa că aerul închis era încărcat de el. Aproape tot atât de enormă cât și sofaua, era o mare masă rotundă pe care se servea de 2 ori pe zi mâncarea, iar tot restul timpului era folosită pentru jocurile de noroc. Dis de dimineață începea țăpănitul dominourilor de bambus. Și asta dura toată ziua și toată noaptea până în zori. Masa era întotdeauna încărcată de jucători, iar figurile lor erau concentrate cu o intensă atenție asupra jocului. În mijlocul mesei sta grămăjoara cu dolari de argint, pe care o priveau aproape toți, cu o teribilă poftă. Grămada scădea și creștea, dar uneori era culesă de o singură mână, uscată, întunecată.
Atunci un murmur straniu străbătea mulțimea jucătorilor și a privirilor și toți se împingeau unul pe altul în jurul mesei. N-ar fi întrerupt jocul nici măcar pentru ca să mănânce, dacă stioarzii murdari nu ar fi zvârlit brutal dominourile pe podea și n-ar fi așezat căldări de lemn cu orez pe masă și n-ar fi adus 4 sau 5 castroane cu varză, cu pește și carne, căni și lemișoare de bambus. În aceeași severă tăcere cu care jucaseră, mâncau acum castron după castron, căutând în tăcere cele mai bune bucăți de carne și legume. După ce pasagerii se ridicau mulțumiți de la masă, stioarzii și băieții care îngrijau cabinele, toți murdari insolenți se așezau ca să înghită la comrămășițele. Dar Andrew era netulburat. Își lua castronul, îl umplea frugal cu orez și varză, se ducea pe covertă și mânca în picioare privind pe deasupra mulțimii severe, peste malurile verzi și nete de ale fluviului. Avea un fel al lui de a se păstra intact oriunde ar fi fost. Oamenii făceau loc surprinși, pentru că se afla necontenit, în locuri în care nimeni nu se aștepta să întâlnească o asemenea figură, mișcându-se cu demnitate printre cei sărmani. Dar se simțea aproape oriunde ca la el acasă. Nici o magnificență nu-l stingerea și nici o sărăcie nu-l speria. Dormea liniștit în paturile murdare din acele mici cabine spurcate. În patul de jos, cu Carrie, îmi amintesc că vedeam picioarele sale mari și goale, atârnând pe deasupra patului de sus. Erau întotdeauna prea scurte pentru el, paturile acelea și obișnuia să-și odihnească pe rând picioarele și capul, pentru că, așa cum observa el, nu putea dormi cu ambele extremități deodată. Dar nu se plângea niciodată, pentru că el singur își alesese ceea ce îi plăcuse să facă. În privința lui Carrie, ea își trecea vremea păstrându-și copiii cât putea mai antiseptic și veghind să nu li se șterpelească avutul, pentru că vasele fluviale erau pline de funga și de meserie. Când ajunseseră un flagel atât de cumplit, încât afacerile nu mai mergeau din cauza lor, proprietarii vaselor plăteau o anumită sumă de bani hoților ca să nu mai frecventeze vaporul o bucată de vreme. Dar se găseau întotdeauna câțiva și erau destul de abili ca să subtilizeze ceea ce le plăcea. Odată întorcându-se Andrew în cabină, ochiul pătrunzător al lui Carrie observă imediat că lipsea ceva la vestă. "Ți-a luat ceasul!" exclamă ea. Așa era într-adevăr și când, câteva minute în urmă, Andrew a avut nevoie de stiloul lui, nu-l mai găsi și pipăindu-și punga, află că nu mai era nici ea. În timp ce se găsea predicând în salonul tipsit, un hoț de buzunare mare meșter, apropiindu-se cu un aparent zel ca să-l asculte, i-a luat totul. Andrew a rămas o clipă înmărmurit, mai ales că ținea mult la stiloul lui, scump, pe care îl primise în dar și pe care îl folosea mereu. "Poah!" exclamă el. Asta era exclamația care se apropia pentru el cel mai mult de "ducă-se la dracul" și întotdeauna se simțea mai bine după ce o rostea. Dar nimic nu izbutea să-l întristeze pentru mai multă vreme. Era un optimist nebiruit, fiind întotdeauna sigur că face voința lui Dumnezeu și că deci totul se va sfârși cu bine la urmă. Ajungând înapoi, în orașul în care trăiseră până atunci, Andrew n-a întâmpinat o prea bună primire din partea tovarășilor săi misionari. Își găsi mobila zvârlită afară din casa pe care Carrie o îngrijise cu atâta iubire. Totul fusese pus într-o magazie, iar fumicile albe au prefăcut totul în pulbere. "Am luat lada mea cu cărți," spunea Andrew solemn, "și mi s-a sfărâmat în mâini pulbere." Lucru mai grav, puținele sale cărți prețioase erau distruse de ciuperci. "Aveam un bun comentator al Bibliei," repeta el adesea amintindu-și cu durere. "Am încercat să lipesc pe foi separate de hârtie paginile care nu erau în întregime distruse. A fost oarecare ceartă pe casă, ocupat acum de alți locatari. Credeam că nu mai veniți înapoi," răspunea celălalt misionar scuzându-se. "Să nu mai viu înapoi?" exclama Andrew. "Nu-mi vine a crede." Apoi s-a aflat povestea întreagă bucată cu bucată, ci că el avea, i s-a spus, opinii eretice. Credea prea mult în cunoașterea omenească, alminteri de ce și-ar fi pierdut timpul cu educația pastorilor. De ce nu se încredea ca ceilalți misionari în inspirația Duhului Sfânt? Hristos a adunat oameni ignoranți și a făcut din ei apostolii săi de frunte. De fapt, ceilalți simțeau cu atâta tărie erezia lui Andrew, încât scriseseră în patrie, administrației centrale ecleziastice, cerând să fie reținut acolo din cauza opiniilor sale neserioase. Andrew i-a ascultat cu severitate să spună tot ce aveau de spus. Apoi l-a mărturisit și el ce credea despre ei toți.
Ce le-ai spus?" întrebam noi mulți ani după aceea. Le-am spus că sunt leneși. Le-am spus că le place să trăiască în case confortabile, să-și îngrijească familiile și să-și umple pântecele. Le-am spus că nu sunt vrednici de înalta lor chemare. Pe scurt, le-am spus că sunt ipocriți. Tată!" exclamam noi pierzându-ne răsuflarea. Le-am spus asta foarte blând," ne liniștea el. Dar culmea acestei întâmplări a fost că i-au spus lui Andrew să meargă unde îi place și că vor trece hotărârea pe care o vor lua prin vot. Andrew își sfârșea întotdeauna povestea spunând triumfător. Mi-au dat un vot de încredere și mi-au dat și bani să înființez o nouă misiune oriunde îmi va place. Era un suflet prea nevinovat ca să înțeleagă ce-i făcuseră. Ei doreau să scape de el cu orice preț, să scape de neobosita lui energie, să scape de hotărârea lui acerbă, de a se face vrednic de chemarea pe care o socotea sfântă, să scape de ferocitatea cu care își făcea datoria. Cei mai mulți dintre ei voiau să scape de simpatia pe care Andrew o arăta față de aceia care veneau la el să le mântuiască sufletele. Ajunsese să iubească mult pe chinezi. Unii misionari îl învinuiau că dacă i s-ar fi spus să aleagă între mărturia unui alb și a unui chinez, el ar fi ales întotdeauna pe a chinezului. Am învățat cu amărăciune că mă pot încrede mai mult într-un chinez, replica el sever. Era răsplătit prin devoția pe care o dovedeau chinezii și asta nu făcea pe iubit de tovarășii săi misionari. Adevărul era că Andrew nu tolera într-un nimic politica misionarilor. Și politica misionarilor era să rămână uniți la oaltă cu orice preț împotriva indigenilor. Dacă vreun misionar avusese vreo ceartă cu un convertit sau un predicator chinez, toți misionarii susțineau pe alb, chiar dacă fusese vina a lui. Nu trebuie, se spunea adesea, nu trebuie să îngăduim indigenilor să mineze autoritatea misionarului. Pentru că în acest caz ce-ar fi devenit autoritatea bisericii? Dar Andrew întrerupea asemenea discuții cu un singur gest al mâinii sale mari. Paf! Exclama. Nu arăta nicio reverență față de nicio autoritate omenească. Un lucru drept e un lucru drept, obișnuia să le spună. Și mulți umili pastori chinezi, luptându-se într-o biserică măruntă de sat cu $10 pe lună, aveau de mulțumit lui Andrew chiar pentru postul acesta atât de umil. Salariul acela de mizerie, Andrew s-a luptat toată viața pentru salarii, deși niciodată pentru al său. Și când nu putea dobândi nimic, rupea $1 sau 2 din afa lui pentru omul căruia îi se refuzase urcarea salariului. Da, voiau toți să scape de intoleranța pe care o arătase Andrew față de superioritatea rasială și autoritatea eclesiastică. Un prinț al bisericii, îi plăcea adesea să repete. Prostiile astea nu sunt cu putință. Așa că și-a împachetat puținele cărți care îi rămăseseră, Harry a împachetat restul de lucruri și au pornit din nou spre miază noapte într-un nou oraș. Nu se găsea casă de închiriat în orașul acela. Nimeni nu voia să închirieze camere la diavolul străini. Tot ce a putut obține Andrew a fost să îi se cedeze prin mici încăperi într-un han atât de sărac, încât stăpânul, un opioman chinuit de nevoia de a-și cumpăra droguri, i le-a lăsat cu o chirie ridicolă pentru că tot nu găsea clienți. Odăile aveau pământ pe jos și ferestrele erau atât de mici încât păreau mai degrabă găuri făcute în zidurile de lut. Dar odată ce a găsit un acoperământ pentru familia sa, oricum ar fi fost el, Andrew l-a acceptat și a plecat să-și vadă de treabă. Și îi se părea că niciodată nu avusese un prilej mai bun ca acum. Sute de mile de jur împrejurul lui era singurul misionar, singurul alb. Nu se afla nicio altă biserică creștină care să îi se amestece în treabă. Avea pentru el singur o arie tot atât de mare cu statul Texas, plină cu suflete care nu auziseră niciodată Evanghelia. Era intoxicat de măreția acestui prilej cu care se întâlnise, dar nu venise singur. Acum, oriunde ar fi mers, erau câțiva care îl urmau, predicatorii chinezi care îl aleseseră pe el și felul lui de a fi. Cel mai însemnat dintre ei era tot Mahomedanul și al cărui sânge arab se trăda atât de limpede în chipul lui nobil și în purtarea sa mândră. Cu acest bărbat și cu ceilalți câțiva plănui Andrew noua sa campanie. Câmpul, el numea întotdeauna aria de care se simțea responsabil, câmpul lui, a fost indicat pe o hată, iar o anumită porțiune încredințată fiecăruia pentru supravegherea îndeaproape. Pentru că Andrew trebuia întotdeauna să cunoască aspectele materiale ale câmpurilor sale. Câte cetăți cu ziduri se aflau, câte suflete trăiau între ziduri, câte temple erau acolo și căror religii aparțineau ele,
care erau principalele afaceri ale fiecărei cetăți, dacă oamenii trăiau bine sau erau săraci. Aceste cetăți cu ziduri aveau să devină centre de expansiune. Apoi trebuia să știe câte sate erau, câte târguri, care erau principalele ceainării, unde se strâng fermierii din alte sate mai mărunte, după ce și-au vândut recolta și au timp să le nevestă și să asculte. Scopul lui era să înființeze o biserică în fiecare cetate și o capelă în fiecare târg, dar nu era nimic obligatoriu în planul acesta. Îi plăcea de multe ori să spună cu mândrie: niciodată n-am întemeiat o biserică sau o capelă într-un loc în care oamenii nu voiau să le întemeieze. De unde știai dacă voiau sau nu? Îl întrebam noi când crescuserăm destul de mari ca să fim isteți. Îl mărturiseau întotdeauna că voiesc. După ce le vorbeam și le arătam ce înseamnă să refuzi pe Dumnezeu, spunea el. Andrew n-a înțeles niciodată că o religie mai mult sau mai puțin nu înseamnă nimic pentru chinezi. E întotdeauna cu putință să mai fie undeva un extradeu de care ei nu auziseră și către care se pot ruga pentru buna lor stare. Adăugarea zeului unui om alb nu putea face niciun rău. Și Buddha a fost un străin, deși negru. Numai când Andrew predica robust că ziua acesta este singurul Dumnezeu adevărat, numai atunci începea ostilitățile. Numai când Andrew spunea oamenilor că trebuie să părăsească cultul strămoșilor, pe care îl împlinea fiecare acasă la el, pentru că cine se prosternează în fața unui om, face un gest care nu se cuvine decât lui Dumnezeu. Numai atunci plecau mulți oameni și încetau să-l mai urmeze. Dar Andrew nu se descuraja niciodată. Avea credința că cei pe care i-a chemat Dumnezeu vor rămâne, iar cei predestinați să nu rămână vor pleca. Și el îi lăsa să plece calm. Totuși, în această parte a vieții sale, Andrew s-a trudit cu siguranță să câștige suflete. Atunci a îmbrăcat el costumul chinezesc și-a lăsat părul să crească și l-a împletit în coadă. Asta pentru că statura lui imensă și figura lui străină înspăimântau pe oamenii de la țară. Câteodată când intra într-un sat, întreaga populație fugea peste câmpuri, lăsând numai câinii galbeni să-l latre, dar nu s-a simțit niciodată comod în hainele chinezești. I se încurcau mereu picioarele sale lungi și își pierdea repede răbdarea. "Oh, fiu!" murmura și își ridica roba și și-o prindea sub curea, așa cum fac hamarii. Părul lung era în special insuportabil. Și după multe sfaturi și multă suferință și l-a tăiat și și-a cumpărat o coadă falsă, pe care Kerry a cusut-o bine de fundul pichirii sale chinezești de mătase neagră. Nu era o imitație proastă atât timp cât nu-și scotea pichia cum făcea pretutindeni și nu o așeza în cuier. Atunci efectul cozii acesteia era straniu, ca să nu spun mai mult. Dar costumul chinezesc n-a durat mult. Mânecele înalt și palele bătute de vânt au devenit curând insuportabile. Lui Andrew îi plăceau hainele bine strânse și încheiate și, înainte de toate, îi plăceau să fie simple. Nu putea purta mătăsurile unui gentleman chinez pentru că erau prea fine, iar veșmintele de bumbac ale săracului erau atât de moi și atât de grotesc, pe statura lui colosală încât Kerry nu i-a îngăduit să le poarte. Așa că s-a întors la hainele sale. Andrew nu putea suferi nimic pretențios sau straniu în portul lui. Își bătea joc necruțător de sutanele preoților profesioniști, nimic nu îl înfuria mai mult decât costumul unui episcop și râdea îndeosebi de gulerul ecleziastic. Nimeni nu știe unde se încheie un asemenea guler, îi plăcea să repete, poate că se pune pe deasupra ca un lanț. Și apoi adăuga cu o nuanță de severitate atât de caracteristică lui. Omul n-ar trebui să aibă nevoie de o uniformă ca să arate că slujește pe Dumnezeu. Lucrul acesta ar trebui să fie evident în tot ce spune și face el. A refuzat cu fermitate să poarte altceva decât un simplu costum civil. Avea și un frac, cumpărat împotriva voinței sale de nuntă. Multe scene dintre el și Kerry au început în legătură cu fracul acesta pe care nu voia să-l poarte. Kerry învingea uneori prin persoasiune și printr-o ușoară măgulire. Ești destul de înalt, Andy, ca să porți o haină lungă. Oamenilor înalți le stă bine în frac. Andy era mai susceptibil ca alții bărbați la măgulirea lui Kerry. Niciodată n-a putut uita cu desăvârșire pe doamna Petty Blue și de multe ori capitula, ca să se întoarcă acasă plângându-se amar cât de puțin confortabil este să te așezi pe coadă. Dar nu trebuie să stai pe ea, spunea Kerry, despă-o în două și stai între părți. Dar Andrew pocnea din buzeni. Nu mă pot gândi la asemenea lucruri în prezența Dumnezeului Atotputernic, răspundea.
Așa că fracul s-a înverzit cu timpul și el nu și-a mai cumpărat altul. Umbra îmbrăcat în acele costume ieftine pe care îi le făceau croitorii chinezi. Și cu toate acestea avea unele formalități curioase. Nu și-ar fi scos niciodată haina în prezența unei doamne, nici chiar în cea mai fierbinte zi nu se așeza la masă fără haină. Purta numai cămăși albe și gulere tari, cu colțurile larg despărțite, întotdeauna foarte curate. Nu semăna cu el însuși fără un asemenea guler. Dacă l-ar fi surprins cineva fără guler în halatul lui, ieșind de la baie sau îndreptându-se spre hol, observa că gâtul se înălța prea subțire pentru un cap atât de vast și atât de nobil sculptat. Așteptai să-și pună gulerul la loc, pentru că fără guler figura aceea copilărească nu era a lui. Și avea calitatea de a fi rămas copil. Era oricând ușor de păcărit. Nu avea nimic viclean în el. Bună oară credea fericit că oricine venea la el și îi spunea că vrea să se creștineze. Andrew era incapabil să se îndoiască de vreun convertit sau să pună întrebări cuiva care îi spunea că crede în Domnul Iisus Hristos. Asta ar fi însemnat să n-ai încredere în Hristos, pentru că el știa că cineva care crede era predestinat să fie mântuit, astfel că primea orice suflet nou care făcea profesiune de credință, cu o adâncă și mișcătoare încredere. La o slujbă de botez, Andrew era o experiență uluitoare pentru oricine îl vedea. De 4 ori pe an primea noi convertiți. Se adunau în centru fixat, venind de departe peste câmpuri, alcătuind o mică adunare, majoritatea oameni sfinței de la țară, câțiva târgoveți și rare ori unul care părea om învățat sau bărbat de seamă. Andrew nu primea ușor și nici nu-i boteza repede. Uneori ședeau acolo câte o săptămână, în timp ce el îi învăța și apoi le făcea un examen, ca să-și dea seama în ce măsură cunoștea noua religie. Săptămâni și chiar luni înainte, asistenții lui îi învățaseră pe cei care știau carte să citească broșurile simple pe care Andrew le pregătise pentru ei, iar pe ceilalți să citească Scriptura. Când veneau să se boteze, Andrew îi întreba pe fiecare cu atenție, cercetându-le atât cunoașterea principiilor creștinismului, cât și experiența lor spirituală. Câteodată, când ignoranța era prea masivă, el îndemna pe om, cu părere de rău, să se ducă acasă, să se pregătească mai serios și să vină din nou altădată. Dar pe cei care făceau o sinceră profesiune de credință îi primea. În biserică, în fața congregației, veneau unul câte unul și el îi chema pe numele lor. Afundându-și degetele în oala de lut pe care o ținea, le stropea creștetele rugându-se și mulțumind lui Dumnezeu pentru fiecare suflet pe care îl primea. Expresia de pe fețele celor botezați varia de la teroare la nădejde. Adesea întâlneai privirea celor care căutau cu sinceritate pe Dumnezeu. Dar tot atât de des întâlneai privirea indiferentului sau a tâlharului evlavios. Cu toate acestea, Andrew îi primea pe toți cu aceeași prețuire și după ce îi boteza, le da împărtășania. Ceea ce credeau ei despre toate acestea varia în conformitate cu sinceritatea țelului pe care îl urmăreau. Erau unii care declarau public că, îndată ce apa le-a atins creștetele, au simțit cum mi s-a luat o pietră de pe inimă. Erau alții care spuneau în taină că n-au simțit nimic și că nu observă nicio schimbare în viața lor, că totul este o înșelăciune. Dar nu asta îi interesa. Ceea ce îi interesa era faptul că, în acele zile, sufletul lui Andrew a realizat extazul. Era literalmente transfigurat de o bucurie care nu mai aparținea acestui pământ. Venea acasă duminica la cină și părea ca o lampă de strălucitor în trânsul. Nu era vesel, bucuria lui era prea adâncă pentru asta. Sta liniștit, mâncând sobru, în felul său, neauzind nimic din cele ce se vorbeau la masă, dar parcă era o boare luminoasă în jurul lui. Îmi plăcea să-l privesc și eram sigură că văd o lumină pură, palidă lângă el, ca și cum ar fi izvorât din trupul lui. Ochii erau extrem de transparenți și albaștri. După cină se închidea întotdeauna în biroul lui ceasuri întregi ca să se predea în sfârșit unei benefice externori. Din cauza acestor ceasuri, pe care nu le împărtășea cu nimeni dintre noi și pe care, de fapt, nici nu le putea împărtăși cu cineva, biroul acesta nu era pentru noi, la fel cu celelalte odăi ale casei. Nici nu ne-a trecut vreodată prin minte să ne jucăm acolo, nici măcar să intrăm înăuntru dacă nu aveam de transmis vreo vorbă. Mai târziu trebuia să mă duc în birou ca să mă asculte la latină. Niciodată nu i-am recitat în picioare firește,
pentru că era de neînchipuit că s-ar putea sta jos acolo, fără ca să nu simt că mă ascultă cineva care nu e om. În acest nou câmp, convertiții veneau ca păsările care se întorc acasă. Era o regiune extrem de săracă, bântuită de foamete, pentru că fluviul galben își făcea drum cum îi plăcea prin câmpurile acestea, schimbându-și albia, secând într-o parte ca să se reverse într-alta. Oamenii erau mâniați pe proprii lor zei, obosiți de suferință și adesea auzei spunându-se: nu poate fi un zeu mai rău ca al nostru, să încercăm zeul străin și să vedem dacă ne aduce vreun bine. Unii dintre ei, puțini, se alegeau cu ceva, pentru că Andrew și Carrie adunau hrană, cerșind bani din casă în casă și de la bisericile din America și astfel ajutau cum puteau. Oameni, sperând sincer în ceva mai mult decât sta în puterile lui Andrew să dea, se îngrămădeau în capere, strigând că vor să fie mântuiți. Când au observat că nu va fi destul ca să apuce toți, mulți au plecat, dar totuși au rămas câțiva. Și asta l-a încurajat mult pe Andrew. Era întotdeauna plecat de acasă predicând și învățând. Umbla împreună cu el grupul de discipoli pe care îi pregătea pentru sutană. În fiecare centru pe care îl stabilea, punea unul bine pregătit să predice și să conducă o școală. Pentru că Andrew iubea învățătura și oriunde întemeia o biserică, făcea și o școală unde pentru o mică sumă copiii membrilor congregațiunii sau oricare alții puteau să învețe să citească și să scrie, să-și însușească temeiurile religiei creștine. Dacă citeau la ora de lectură scrierile clasice ale lui Confucius, asta nu tulbura pe Andrew, era un fel de magie a scripturii pe care nicio literatură păgână nu o putea răpune, așa credea el. În mijlocul acestor succese și uluitoare creșteri a primit o lovitură. A venit din partea celui la care se aștepta mai puțin. A sosit într-o zi acasă, înapoiindu-se dintr-o lungă călătorie misionară. Începuse primăvara și el lipsise săptămâni de zile de acasă. Simțea acum că are dreptul să rămână locului o săptămână lângă cămin. A fost o călătorie uluitor de bogată. Pretutindeni a fost ascultat cu pasiune, mulți dorind chiar să se boteze. Acum, fericit până în fundul inimii, plin de izbânda dobândită în activitatea lui și de conștiința că e binecuvântat de Dumnezeu, se gândea cu plăcere de la o baie caldă și la un pat curat, la o masă bună, la plăcerea de a vorbi limba lui. Nu mai auzise de mult englezește și de a-și vedea familia. Merita o vacanță, putea să se desfete puțin, fără să aibă sentimentul binei în bucuria lui. Dar când a intrat în curtea hanului și a descărecat de pe măgar, iată pe Carrie așteptându-l. Și nu era numai Carrie, ci și cei 3 copii ai lui. Căpătase un fiu cu puține luni în urmă și 2 ca. Erau îmbrăcați pentru călătorie. Toate lucrurile casei erau împachetate în baloturi, gata să fie luate de oameni care așteptau în preajmă. Cum se înnecă Andrew bâlbâindu-se? Ce înseamnă asta, Carrie? Înseamnă, răspunse ea, că eu și cu copiii plecăm să ne găsim un loc unde să putem trăi. Poți predica de la Pekin la Canton, dar eu și cu copilașii aceștia nu voi mai merge niciodată cu tine. Cunosc pe din afară vorbele acestea ale ei, pentru că mi le spusese de nenumărate ori. Și ea le cunoștea pe din afară pentru că le repetase tot de atâtea ori în săptămânile cât lipsise Andrew. Le repetase necontenit, alăpându-și pruncul bolnav de pneumonie, cu apa năvălind în camere, încât mobila trebuia pusă pe cărămizi. Ei umblau pe scânduși, așezate ca o punte din odaie în odaie. Ea nu avusese bucuria să salveze suflete și să predice mulțumitor. Bucățică cu bucățică salvase o viață, viața plăcând a pruncului ei. Dacă într-adevăr îl salvase, pentru că era încă destul de fraged. Nu știu exact ce s-a întâmplat în curte. Andrew se întuneca de câte ori își amintea scena aceasta. Își pierduse cu desăvârșire mințire, spunea, căci pentru niciunul din ei nu mai era o luptă între un bărbat și o femeie. Era o femeie provocând pe Dumnezeu. Ea lupta împotriva lui Dumnezeu, împotriva chemării lui Andrew, împotriva izbândei activității sale, împotriva făgăduierilor pe care îi le făcuse viitorul. Nu-i păsa nici cât negru sub unghie de toate sufletele care trebuiau salvate, spunea odată Andrew cu amărăciune, amintindu-și întâmplările acelea. Era ca un vânt sălbatic, nimic nu o putea opri. În cele din urmă învinse Carrie, așa cum hotărâse și plănuise să facă.
Odăile erau goale, proprietarul plătit, căruțele tocmite și gata să-i ducă la șlepul pentru care își cumpărase bilete. Toate podurile din urmă el le-a zvălise în aer. Nu era nevoie să vină și el, i-a spus lui Andrew, poate să meargă și singură, dar a mers și el împietrit, mâniat, protestând. S-a întors o clipă către tovarășul său, Ma, i-a făgăduit în grabă că se va întoarce în clipa când își va putea așeza undeva familia. Dar era amețit, fusese lovit puternic și lovitura pornise chiar din casa lui. Aproape niciodată n-a iertat cu totul pe Carrie pentru asta, iar din acea zi deveni și mai singuratic decât fusese până atunci. Dar Andrew era născut singuratic, n-a avut niciodată un prieten intim. Când era tânăr, nu avea nevoie de prieteni, avea visurile lui de evadare din turma pe care o ura, avea planuri de învățământ, avea gândul la misiunea sa. Chiar după ce s-a căsătorit, nu s-a gândit la tovărășie, pentru că nu văzuse vreodată o femeie tovarășa unui bărbat. Dintre bărbați auzise batjocorindu-se vulgar femeile, ca fiind niște creaturi pline de fumuri și capricii, necesare bărbatului și respectabile numai în simpla lor funcțiune de a face copii și a ține casa. Neglijase disprețul acesta numai în scurtul răstimp, o adevărată aberație, în care făcuse și el curte, dar apoi se reîntoarse la el pentru totdeauna. Nu-i trecea prin minte că ar putea căuta tovărășie intelectuală sau înțelegere spirituală într-o femeie. Câteodată e adevărat, o femeie se lăsă păcălită pentru o anumită bunătate de zidirile lui Andrew și de liniștita siguranță a conduitei sale. Se apropia de el, dovedindu-i printr-un semn oarecare că o interesează. Nimic nu putea deprima mai adânc pe Andrew și nimic nu-l putea stânjeni mai penibil. Era odată la breakfast când, cercetându-și corespondența, fața ei se zdruncină de surpriză, citind o scrisoare pe care tocmai o deschisese. I-o întinse imediat lui Carrie, le-a o citi într-o clipă și ochii săi negri se aprinseră de mânie. Femeia asta e nebună, vorbi Carrie brutal, așa cum o obișnuia. Las-o pe seama mea. Am să răspund eu la scrisoarea asta, Andrew. O împături și o pus în buzunar, apoi privi atentă. Nu cumva i-ai vorbit când era singură să ai spus ceva care să-i bage ideile astea în cap. Groboane limpeze de sudoare acopereau fruntea înaltă, frumoasă a lui Andrew. Dădu din cap, era prea agitat ca să poată vorbi, apoi tuși ca să-și limpezească glasul. Stai o clipă, începu gros. M-a rugat să vorbesc cu ea câteva minute într-o noapte. Îmi amintesc că Mr. Jones tocmai fusese chemat afară. Ea nu înțelegea prea bine semnificația concepției Sfântului Pavel asupra salvării prin grație și am explicat-o. Și atunci ți-a mulțumit și ți-a spus că niciodată n-a înțeles mai clar un lucru, nu-i așa? De unde știi? Întrebă el mirat. Știu cum se învârtesc femeile în jurul bărbaților. Încep întotdeauna prin a le cere un sfat sau rugându-se să li se explice ceva. Nu-ți bate capul cu asta. O lămuresc eu. Nimeni n-a știut vreodată exact ce primești a întâmpinat Andrew, pentru că nu vorbea niciodată despre așa ceva, dacă nu era întrebat insistent și cu multă abilitate. Atunci, povestea în câteva fraze o întâmplare pe care altul ar fi povestit-o o zi întreagă. Odată dormea pe patul de cărămidă al unui han și, simțind alături de el o lumină, s-a deșteptat ca să găsească pe proprietarul hanului în fața lui, cu lampa de ulei în mâna stângă și ținând în mâna dreaptă un sapeluș de bucătărie. Andrew, deschizând ochii, a fixat puternic asupra hangiului și a strigat tare către Dumnezeu. Scapă-mă, Doamne! A spus asta în englezește și omul s-a speriat. Ce ai spus? Îl întrebă. Chemam pe Dumnezeul meu, spuse Andrew, fără să-și ia ochii săi albaștri de pe fața hangiului. Acesta își înălță cu putere saperul și îl clătină în aer, pregătindu-se să lovească. Nu ți-e frică, strigă. Nu, răspunse Andrew, liniștit. De ce să-mi fie frică? Nu poți să-mi faci altceva decât să-mi omori trupul și Dumnezeul meu te va pedepsi. Cum? Întrebă omul oprindu-se din nou. Vei trăi în tortură, spuse Andrew, cu atât de calmă siguranță încât omul rămăsese câteva clipe privindu-l fix. Apoi plecă murmurând. Și ce ai făcut atunci? Îl întrebară pe Andrew, ținându-ne răsuflarea. M-am întors pe partea cealaltă și m-am culcat iar, răspunse, dar ar fi putut să se întoarcă. Aveam un păzitor deasupra mea, rosti el cu simplitate. Odată a fost vădit dintr-un șlep supraîncărcat de către un tip brutal, care la început l-a înjurat și văzând că asta nu-l mișcă,
S-a luptat cu el și l-a repezit peste bord, dar Andrew a ieșit din apa murdară și a apucat un capăt de funie, ținându-se strâns de ea. Mulțimea privea de sus la el, dar nimeni nu-i întindea mâna, dar nici el nu cerea o mână. S-a ținut până ce a simțit malul sub picioarele sale și atunci a ieșit, ud până la tine, dar imperturbabil, și s-a dus să-și caute lădița pe vapor. Nu o mai găsise, o luase omul acela. Mulțimea râdea. Era plină cu dolari de argint, strigau. Toți străinii călătoresc cu lădițe pline cu dolari de argint. Andrew a zâmbit și și-a văzut de treabă mulțumit. Puținii săi dolari de argint erau la adăpost în buzunarul său, iar lădița fusese plină numai cu broșuri și pagini din Evanghelie. Dumnezeu are multe căi ca să se facă cunoscut, spunea el povestindu-ne întâmplarea, convins fiind că sufletul omului aceluia va fi mântuit. De multe ori a fost doborât la pământ și bătut, când își făcea apariția într-un oraș ciudat. Îl băteau parăse fără niciun motiv, în afară de faptul că nu mai văzuseră până atunci un om ca el. Întocmai cum câinii se repede întotdeauna să spus și eu un câine străin. Dar lucrurile care făceau mai mult să sufere nu erau astea, era fizicește un sfânt, căruia îi se făcea ușor greață și adesea venea acasă aproape bolnav, de câtă murdărie fusese silit să îndure. Odată se întorsese verde de scârbă. Ce e?" țipă Kelly. Am mâncat azi un șarpe," spuse el cu o voce înspăimântată. Am mâncat într-un han și n-am știut decât după aceea. Și i s-a făcut rău imediat, numai amintindu-și. Obiceiul comun de a-și curăța gâtul de flecmă și de a-și uipa nu-l putea suferi. Cât de răbdător era cu sufletele oamenilor, pe atât era de nerăbdător cu trupurile lor. Când s-au introdus la început trenurile, exulta în fața avizurilor care interziceau scuipatul în altă parte decât în scuipător. Dar nimeni nu dădea nicio atenție în fața acestor avizuri. Chinezii erau obișnuiți să scuipe unde le plăcea. Cei mai mulți dintre ei nu știau să citească, iar celor care știau nu le păsea. Confortul fizic este legea vieții în China. Andrew s-a întors acasă într-o seară de vară, arătând foarte mulțumit. Era un tip enorm și gros azi în tren, spuse el brusc la masă. Andrew își sfârși breakfast-ul în tăcere și se ridică ușurat și totodată încurcat. Îndată după breakfast, Carrie s-a așezat la biroul ei și a scris repede câteva clipe. Așa, exclamă ea scriind adresa pe plic, biata toantă. Începu să râdă pe ce-și căpătase buna dispoziție. Apoi adăugă. Desigur știam că Andrew e nevinovat ca un miel, dar oamenii ăștia se lasă prinși întotdeauna în cursă. Nu cred că l-a lăsat vreodată pe Andrew printre femei, tocmai pentru că era atât de nevinovat. Când zăcea pe patul ei de moarte, neliniștită și mâniată, pentru că iubea viața, i-a spus ceva amar despre căsătoria lui și Andrew a plecat mâhnit. Mi se pare că sunt bătrânul Abraham, l-am auzit murmurând jos în hol. Dar nu era asta. Cred că ea își da seama că nu pătrunsese niciodată în inima aceea închisă a lui, unde trăia singur și atunci se întreba jumătate cu amărăciune, jumătate cu tristețe, dacă o altă femeie ar fi putut intra acolo unde ea nu îi putise să pătrundă. Ceea ce n-a înțeles niciodată Carrie era faptul că nimeni nu putea intra acolo. Andrew nu știa cum să deschidă poarta aceea vreunui om. Când ajunsese bătrân, ar fi vrut uneori să aibă pe cineva acolo în inimă, căci dorea să simtă pe cineva aproape de el, dar niciunul nu se mai putea apropia, pentru că el nu știa cum să lase oamenii să se apropie. Și-a păstrat sufletul păzit și inima sa închisă. Mângâierea chiar venită de la copiii lui îl rușina și nu putea răspunde, așa că ei încetau să-l mai mângâie. Crescuseră mai înainte de a înțelege că în taină îl bucurau asemenea semne de afecțiune și că un cuvânt de laudă sau de aprobare îi aduceau uneori lacrimile în ochi. Dar oamenii nu îl lăudau adesea pentru că el era prea timid ca să laude pe alții și se temea mereu să nu pară excesiv. În casa copilăriei sale se făceau glume aspre și brutale de către toți. Numai el era destul de simțitor ca să sufere. Acolo, apoi, nimănui nu trecea prin cap să laude pe altul. Asta ar fi condus, credeau ei, la o îngânfare plină de păcat. Așa că au crescut cu o limbă care putea să critique, dar nu putea, oricât i-ar fi dat bânci inima, să se îndulcească răudând pe cineva. Când copiii săi erau mici, nu iubeau tocmai din această pricină, dar când au crescut și el a îmbătrânit,
Dobândind transparența vârstei, au văzut că dacă s-ar fi nimerit să aibă o altă, mai blândă credință, sufletul acesta ar fi înflorit de bunătate și glumă. Iubea afecțiunea și o iubea ca un copil, păstrând-o ascunsă de-a lungul anilor, dorind să fie mângâiat și înțeles, dar nu putea exprima nimic din toate acestea. Așa că a simțit că niciodată nu l-a înțeles Carrie, nici nu i-a trecut prin minte dacă el a înțeles-o sau ba, și nu i-a spus nimic. A luat-o pe ea și pe copii, pe canal până la Fuzu, acolo a găsit o casă goală pe o colină, i-a lăsat acolo și s-a reîntors din nou în viața sa solitară, dar l-a întărit și l-a alinat Dumnezeu îndeajuns. 7. Acei 8 ani, dinaintea revoltei boxerilor, au fost anii cei mai primejdioși din cariera lui Andrew. Pentru că el nu rămânea niciodată într-un singur loc, ci străbătea mereu locuri noi și necunoscute, găsindu-se adesea printre oameni ostili. Chinezii s-au arătat întotdeauna neîncrezători față de străini, nu numai străini din alte țări, dar chiar oameni de-ai lor și care veneau din alte provincii sau alte regiuni. Poate din cauza aceasta fiecare sat și oraș s-a păstrat sute de ani ca o localitate separată. Aproape că nu se poate vorbi de o guvernare din afară sau de sus, sentimentul de clan fiind foarte puternic. În unele locuri era obiceiul să fie omorât orice străin care sosea pe neașteptate, înmormântându-l de viu. Era un lucru foarte obișnuit, însă, pe cum este și astăzi, să se asmuțească acei câini pe jumătate sălbateci asupra oricărui nou venit. Andrew nu da fără nimic altceva decât un baston gros cu care se apăra de câini și câinii, descoperind repede că nu se teme de ei nici de amenințarea lor, că îi sfâșie pantalonii, s-au învățat să lase în pace atâta timp cât Andrew nu încerca să pătrundă în locuri și mai ciudate. Erau niște rași câinii aceia, l-am privit cu toții așteptând. Și-a scos cămașa și a rămas numai în izmene. Avea o burtă ca de broască, continuă el dezgustat. Scuipa pretutindeni în afară de scuipătoare. N-am mai putut suporta și i-am arătat afișul. Cred că asta l-a potolit, șopti Carrie cu scepticism. Nu l-a potolit deloc și atunci i-am spus ce cred despre el. Ne lămuri Andrew. Ce i-ai spus? L-am întrebat. I-am spus că e mai murdat decât un animal, vorbi Andrew cu blândețe. Tată, țiparăm noi. I-am spus asta foarte blând și fără să-l supăr, răspunse el cu aceeași voce moare, neizbutind să înțeleagă de ce râdeam. Avea firește dușmani, majoritatea, e adevărat, se numărau dintre tovarășii și misionari, dar pe aceștia el îi considera dușmanii lui firești. Pe misionari și pe magistrați îi așeza în aceeași categorie. Dușmanii lui, adică persoane desemnate de diavol ca să împiedice voința lui Dumnezeu, sau ceea ce el, Andrew, voia să facă. Se purta brutal cu magistrații și aproape că se folosea pe față de toate tratatele internaționale, ca să le dovedească și să obțină dreptul de a închiria case pentru capere. Pentru că, deși nu deschidea niciodată o capelă, dacă nu era nimeni să o dorească, totuși se găseau întotdeauna grupuri adverse care nu vreau să primească religia străinului în orașul lor. De aceștia Andrew nici nu-i lua în seamă. Dacă era un singur suflet care vrea să asculte cuvântul lui Dumnezeu, avea dreptul să-l audă, chiar dacă erau alții 100 care se împotriveau. Așa că se ducea cu fermitate la curțile magistraților, prezentându-se de nenumărate ori, așteptând ceasuri întregi, fără să le de lor. Uneori, un magistrat care nu avea deloc de gând să-l primească, îl amâna zi de zi cu un motiv sau altul și zi după zi, Andrew se prezenta în zori ca să aștepte până venea noaptea. Revenea mereu până ce se săturau toți de el. Nu vroia deloc să folosească bacșișul. Știa foarte bine că banii deschid orice ușă, dar el nu avea bani și nu voia să cheltuiască banii bisericii, care trebuiau întrebuințați numai pentru răspândirea Evangheliei. În cele din urmă, dacă magistratul se dovedea încăpățânat, Andrew uza forța, adică forța tratatelor semnate după războiul opiumului, prin care cetățenii chinezi aveau dreptul să devină creștini, dacă le plăcea, și misionarii aveau dreptul să predice. Dacă magistratul se arăta totuși un suflet vașnic, netemător de tratate, chiar când acestea erau tortinare în apărea lor, atunci Andrew se adresa consulului american, care oricât ar fi blestemat el pe misionari, și câți dintre ei nu blestemă pe misionari și bănuiesc că murmură, pe bună dreptate că viața ar fi simplă fără ei,
Era totuși silit să trimită magistratului o scrisoare oficială. Această scrisoare, scrisă pe o hârtie oficială, putând ștampila în urma necunoscutelor statunita, obținea întotdeauna ceea ce voia Andrew. Împotriva voinței sale, în termeni disprețuitori și bine meditați, magistratul îi dădea învoire, dar lui Andrew nu-i păsa de disprețul oamenilor. El predica triumfător, pentru că era cel mai încăpățânat dintre toți fiii încăpățânați ai lui Dumnezeu. În tot cursul acelor ani, aproape că nu-l vedeam pe Andrew. El era un străin pentru copiii săi, pentru că venea acasă foarte rar, iar când se întâmpla asta, nu părea că se întoarce acasă ca să rămână, ci numai ca să se odihnească o noapte înainte de a pleca din nou. Copiii și-au construit viața fără el, zilele fiind pline de o altă prezență decât a tatălui. Erau orfan de tată pentru că el își închinase viața altora, dar ei nici nu-l cunoșteau atât de bine să-i simtă lipsa, simțea și el asta vag câteodată, și ca un om care lua parte la viața lor. Asta se întâmpla odată la Crăciun și altă dată când soseau lăzile de la Montgomery Ward. Aceste numai evenimente era așteptat cu mai multă nerăbdare chiar decât Crăciunul. Pentru că Crăciunul, pe care Carrie îl făcea atât de extraordinar pentru copii, era un eveniment oarecum dubios pentru Andrew. Acasă în copilăria lui nu se sărbătorea altfel Crăciunul, decât mergând la biserică și luând parte la o masă copioasă. Nu se împărțeau daruri și nu venea Moș Crăciun. Ideile sale despre cadouri erau de asemenea curioase. Nici nu putea trece prin minte că ar putea dărui copiilor săi altfel de lucruri decât acelea pe care le dorise el când era copil și pe care ei nu-l doreau. Dar dacă nu știa cum să împartă cadouri copiilor săi, cu atât mai puțin știa ce să-i dea lui Carrie. Chiar și copiii simțeau durerea unui dar care nu îi se potrivea și știau destule lucruri ca să li se strângă inima pentru ea în diminețile de Crăciun, când Carrie deschidea un pachet în hârtie papenie și îl punea repede alături, fără să scoată o vorbă. Dar ochii îi erau plini de tristețe. Totuși știam că el nu se gândise să o jignească, numai că nu o cunoștea, nu știa ce-i place sau ce poartă sau de ce are nevoie. Copiii, care o adorau cu pasiune, se trudeau să-i dea ceea ce puteau, pierzând săptămâni întregi înainte de Crăciun, ca să facă ceva frumos pentru mama. Cunoșteau slăbiciunea ei secretă pentru lucrurile frumoase. Dar, desigur, Andrew, în afară de toate acestea, nu putea suferi să risipească banii pentru orice altceva, care nu era cauza vieții sale. Banii erau forța prin care se puteau salva sufletele. Bani pentru închiriat capele, pentru deschidere de școli, pentru cumpărat Biblii. Nu dorea nimic pentru sine. Așa că suferea întotdeauna când venea Crăciunul și trebuia să cheltuiască. Și murmura cu îndoială. Data autentică a nașterii lui Hristos. Și apoi este evident că sărbătoarea e amestecată cu tradiții păgânești. Nu știam exact ceea ce celebrăm, poate chiar ziua de naștere a unui străvechi zeu păgân. Vorbești prostii, Andrew, exclama Carrie, totul este să le dăm copiilor prilejul să se amuze. Dar nimeni nu-și bătuse capul să dea lui Andrew, când era copil, vreun prilej să se amuze și el își păstra îndoielile. Adevărul este că niciodată nu se simțea eliberată de greutatea misiunii sale. Fericirea sa se măsura cu izbânda pe care o dobândea acolo și numai acolo. Dumnezeu îl avea, el singur întreg. Dar cu lăzile de la Montgomery Ward era altă poveste. Erau lucruri necesare, comandate cu luni înainte, plătite și sosite cu bine. Copiii așteptau săptămâni întregi, acea dimineață când Andrew, la breakfast, examinând scrisorile primite, spunea cu solemnitate, au sosit lăzile. Dacă nu era acasă, era îngrozitor de suportat, pentru că Carrie nu vroia să le deschidă până ce nu se întorcea. Dar se întâmpla aproape întotdeauna să fie acasă la începutul iernii. Era o adevărată operație de împlinit și asta atâția mai mult curiozitatea. Andrew trebuia să se ducă la vama poștei și să predea chitanța de primire, să vămuiască lăzile. Copiii acasă le așteptau la poarta curții, dacă era senin, urcându-se cât mai sus ca să observe de departe apariția lui Andrew, la colțul vechiului templu budist din vale. Dacă ploua, l-așteptau la poarta din față cu nasurile strivite de geamuri. În timpul acesta, Carrie pregătea un loc pentru lăzi în sala din fund.
Nu exista extaz mai mare decât clipa când Andrew apărea lângă templu, urmat de 4-5 pulis, purtând pe umeri parii de care atârnau, prinse în frânghii, lăzile. Strigătele lor ritmice pluteau către deal și se auzeau tot mai aproape, hei-hu, hei-ho. Curând, lăzile erau depuse în sală și oamenii se învârteau zgomotoși pe lângă ele. Andrew ducea un adevărat război pentru bacșișurile pe care le cereau, strigând hamali, lovindu-și piepturile lor asudate, arătând vânătăire pe umerii lor bătătoriți. Lăzile acestea străine sunt pline cu plumb, strigau ei. Sunt făcute să ne omoare pe noi. Am urcat un deal și ce înseamnă paraua aceasta din palmă. Zvârleau gologanii și scuipau pe ei, iar Kelly implora, dă-le ceva mai mult, Andrew, te rog, numai de data aceasta. Și atunci, împotriva voinței sale, le mai dădea ceva, iar ei murmurau protestând și plecau. Un copil avea întotdeauna la îndemână ciocanul și cleștele mare de cuie, pe care Andrew îl cumpărase pentru asemenea ocazii. Ținându-și răsuflarea, toți priveau cum se înfige în lemn colțul de fier, cum apare cuiul, cum răsare mereu, opintindu-se scârțâind. Fiecare scândură era pusă bine, îndată ce era scoasă, pentru că era din brad american, uscat, cum nu se găsea niciun lemn în China. Toate rafturile noastre de cărți și birourile și cuferele din pod erau făcute din lăzile de la Montgomery Ward. Sub capac era hârtie tare ca pe mine. Kelly o dădea la o parte și iată lucrurile din America. Era cel mai real, cel mai tangibil contact al nostru cu patria. Acum, când privesc înapoi, lucrurile par foarte simple, lucruri de felul acelora pe care americanii le comandă în fiecare zi de la magazinele lor și nu le privesc altfel decât drept necesități. Dar pentru noi, ele erau cele mai scumpe lucruri, care nu puteau fi cumpărate nicăieri în jurul nostru, mâncăruri care erau gustate și savurate ca extrem de prețioase, obiecte care păreau magice în complexitatea lor, haine făcute și gata de purtat, minuni ale modei. Dar de fapt, erau cutii cu cafea și pungi, cu zahăr, bucăți de săpun și maia, o cutie rotundă cu melasă pentru celebra turtă dulce a lui Carrie și mirodenii care poate crescuseră în Orient și acum erau din nou gata de a fi folosite. Erau ace și cârlige, ace de păr și mosoare de ață, toate acele lucrușoare care nu se puteau găsi în dughenele chinezești, câteva panglici în culori vii care serveau să adune părul fetelor în creștet în zilele de duminică, căci erau panglici colorate întunecat în celelalte zile și alte mici luxuri, ceai de saxafras care îi plăcea mult lui Andrew. La cină, în nopțile reci de iarnă și 1 kilogram de zahăr candel de mentă, pachete cu gelatină și oalele pentru fructele pe care le conserva Carrie pentru iarnă. Se afla apoi nenumărate gheme și jurubițe din care făcea Carrie flanele pentru iernile calde chineze, petrecute în case prost încălzite și în sfârșit erau întotdeauna obiectele speciale pe care fiecare copil și le alesese din fabulosul catalog. Acele ceasuri desfătătoare petrecute deasupra catalogului, căutând un obiect care să nu coste mai mult de $1, căci atâta ni se îngăduise. Șovăiala aceea care ne sfâșia inimile, înainte de a ne hotărâ dacă e mai bine să alegem mai multe lucruri mărunte și ieftine, sau un singur obiect costând $1 întreg. Și agonia pe care o înduram când obiectul dorit costea $1.09. Era inutil să mergem la Andrew, niciunui copil nu-i trecea prin cap asta, dar Carrie, cu inima ei întotdeauna prea bună, putea fi convinsă, ne bizuiam pe ea să ne ajute, când socoteala era prezentată în fața ochilor severi ai lui Andrew, spunând, i-am dat voie să-și aleagă Andrew, am să scot din altă parte diferența, sau am să o economisesc de la coșniță. Așa că Andrew accepta, deși ca să fim drepți, el o accepta uneori chiar fără să intervină Carrie, dacă activitatea misionară mergea bine și el era bine dispus. Fiecare copil își avea atunci micul său pachet pe care îl primea, îl desfăcea ca pe un lucru scump, îl privea și se juca cu el, iar noaptea îl punea sub pernă. Dar catalogul era totuși o carte care ne frigea mâinile. Atât de multe lucruri costa mai mult de $1. Una din fetele lui Andrew, bună oară, a tânjit amar, an de-a rândul după o păpușă ceva mai mare.
Nici astăzi n-a uitat ea păpușa aceea. În catalog scria mărime naturală. Asta însemna că era tot atât de mare cât o fetiță vie. Își amintește și acum fața ei rotundă, mată, cu boneta de dantelă, mâinile ei dubdulii, rochia ei lungă și o mică jachetă cu crețuri. Dar costa $3,98 și era fără îndoială inaccesibilă. A cumpărat o păpușe, două, mai mici, dar nici vorbă de asemănare. S-a rugat cu hotărâre câțiva ani de-a rândul că poate la un Crăciun, dar acel Crăciun nu a venit niciodată. Avea numai păpuși mici și ieftine, îmbrăcate cu gust și în întregime de cherry. Dar nu erau mărime naturală. În fiecare noapte de Crăciun, după ce spusese sute de rugăciuni, adormea cu inima năpădită de nădejde. Dar cea dintâi privire, a doua zi de dimineață, aruncat asupra ciorapilor de lângă pat sau asupra micului pachet de lângă ea, îi alunga nădejdea pentru că mai trecea un an. Dacă ar fi înțeles Carrie, fără îndoială că ar fi potrivit într-un fel sau altul, într-un prodigios sacrificiu, ca inima aceea mică să-și aibă dorința împlinită. Dar ea n-a aflat niciodată nimic, pentru că nici copilul nu i-a spus nimic, nici prin vis, nevenindu-i să crede că suma aceea fabuloasă se afla în posibilitatea părinților săi. Moș Crăciun sau Dumnezeu ar fi putut să-i o dea, dar nu Andrew care avea nevoie de atâția bani. Iar Carrie nu avea banii ei, așa că păpușa a rămas pe paginile catalogului să viseze mai departe și în cele din urmă să dispară. Copilul de atunci, ajuns acum la maturitate, nu poate trece nici azi prin fața unui magazin de jucării, fără să nu simtă din nou tristețea că nu îi e dat să aibă de data aceasta copii adevărați. În acest timp, furtuna se ridica treptat din adâncimile Chinei. Niciunul din noi nu o bănuia, în niciun caz atunci când trăiam copil mic în casa lui Andrew. Totuși îmi amintesc că mi-a fost teamă într-o noapte, ascultând cele ce vorbeau împreună cu Andrew și Carrie. Se părea că oamenii nu mai vroiau să-l asculte pe Andrew predicând ca până atunci. El venea acasă mai des decât obișnuia și de multe ori era deprimat și închis în sine. Așa că înainte de a sosi, Carrie nu uita să ne dea instrucțiuni, cerându-ne să fim cât se poate de cuminți, să ne purtăm dragostea cu el și să nu uităm că e foarte obosit. Voi, copii, nu înțelegeți câte lucruri grele are el de îndurat în timp ce voi trăiți aici în siguranță. Se întrerupea ca și cum ar fi ascultat ceva, întrebându-se poate în ce măsură mai sunt copiii ei în siguranță. Dar aceștia erau plozi înflăcărați și alergau repede să pregătească sosirea lui Andrew, culegând florile pe care el nu le observa niciodată și așezându-i vechii lui papuci de piele la ușe ca să îi ia îndată ce intra în casă. Un amănunt pe care el îl observa întotdeauna și care îi făcea deosebită plăcere. Era un fel de simbolism în acești mari papuci de piele, uzați și modelați de vreme în forma picioarelor lui Andrew. Pentru un copil mic, așa cum îi purta câte unul în fiecare mână, păreau tot atât de enormi, ca și ghetele unui uriaș. Posedau de asemenea o anumită magie, pentru că îndată ce îi încălța Andrew, fața îi era luminată de o privire cu totul deosebită. Era privirea lui de acasă, o desnădăjduită oboseală a trupului, o lumânare a inimii și o anumită foamete în ochi. Dar poate nu era decât dorința de casă și de ai lui. Dorința pe care nu se pricepea să o mărturisesc în cuvinte. Cu cât treceau anii care au condus la revolta boxerilor, cu atât se întorcea mai scârbit acasă. Petrecea ceasuri întregi în biroul lui, în aparență nefăcând nimic. Îl vedeam adeseori acolo, așezat în fotoliul vechi, o imitație de piele, pe care îl cumpărase dintr-un magazin de vechituri din Shanghai. Avea fotoliul acesta, după câte îmi amintesc, smocuri de talaș ieșite afară prin găuri. Iar acolo unde corpul lui apăsase mai tare, lăsase urme, îndeosebi acolo, unde își înfigea coatele în timpul rugăciunii. Andrew și Carrie nu ascundeau niciodată copiilor realitățile vieților lor. Adesea Andrew spunea brusc la masă, a trebuit să închid încă 3 capele luna trecută. Proprietarii nu mai vreau să mă lase, nu pot găsi un alt loc. Nimeni nu vrea să mă închirieze acum un loc unde să predic, se întâmplă ceva rău. Sau spunea, avem întâlnirile în casele câtorva membri ai bisericii și le aveam de pe vremea vechilor creștini, la miezul nopții, în ascuns, cum puteam. În multe nopți se deșteptau copiii la zgomotul porții din curte.
Vedeau lumina lanternei mari cu cherosen pe care Andrew o purta noaptea, lanternă pe care o curăța chiar el. Era una din micile sale manii să aibă lanterna întotdeauna curată, iar acasă o lampă bine îngrijită. În acele zile întrebuințam lămpi cu petrol și petrol cherosen american. Când vedeam licărind o lumină pe zidul văruit, știam că se întoarce Andrew de la vreo tainică întâlnire de creștini. Casa întreagă era copleșită oarecum nu de spaimă, ci de un fel de așteptare solemnă. Unul câte unul, sub un pretext sau altul, servitorii au plecat cu toții, afară de Doică și de fiul ei. Iar Andrew sta tot mai mult acasă, iar fața lui era tot mai întunecată. S-a dus de mai multe ori să vadă pe consulul american și spunea lui Carey la întoarcere: "Nu poate face nici el nimic, așteaptă." Și într-o noapte nu s-a mai întors deloc acasă. De-abia a doua zi la amiază s-a înapoiat. Încheieturile mâinilor îi sângerau, acolo unde îl încleșteaseră cătușele. Când Carey a țipat, înnebunită de neliniște, el a răspuns sobru: "Mulțumește lui Dumnezeu că sunt în viață. Eram la Lin Meng să împărtășesc pe mama lui care trăgea să moară și soldații au intrat deodată în casă. L-au luat pe Lin și l-au torturat până și-a dat duhul, dar el n-a tăgăduit. L-au luat și pe copilul lui de 10 ani, dar i-au dat drumul azi dimineață. El s-a întors să-mi povestească tot ce s-a întâmplat și tot el m-a eliberat. Pe mine m-au lăsat legat, iar bătrâna a murit în timp ce eram acolo, legat de un stâlp." Fața i s-a înăsprit și s-a așezat, răsuflând a nevoie, și apoi ne-a privit deodată straniu, cu ochii săi de culoarea gheții, strălucitori, cu vocea sa solemnă și triumfătoare. Lin Meng s-a dus alături de Mântuitorul nostru, martir intrat în oastea glorioasă a Domnului. S-a ridicat repede și s-a dus în biroul său să poată rămână câtva timp singur. Așa se petreceau lucrurile pretutindeni. Curând au început să sosească zvonuri de moarte. Într-un orășel din provincia Shantung fusese măcelărită întreaga comunitate misionară și nu scăpaseră nici copiii. De multe ori, misionari pe care nu-i văzuserăm niciodată înainte, ne erau aduși în taină de prietenii pe care îi aveau printre chinezi. Erau zdrențăroși, flămânți și bolnavi. Carey îi îngrija și îi trimitea la Shanghai în siguranță. Aveau cu ei uneori copii de 8 sau 10 ani, foarte puțini de altfel. Niciodată copii mai mici sau prunci. Aceștia muriseră de dizenterie, de febră, de suferințe prea înspăimântătoare ca să poată fi povestite. Copiii lui Carey nu auzeau zvonurile acestea, dar o vedeau pe ea plânsă și neliniștită, fiindu-i teamă de a ei. Și furtuna creștea până în ziua când s-a înălțat steagul american la un punct dinainte fixat, vestindu-ne că trebuie să plecăm imediat. Carey și-a luat copiii și a fugit. Dar Andrew a rămas singur. E peste putință de știu ceea ce gândea Andrew când s-a întors acasă, singurul om alb în întreaga regiune. Niciodată atunci, ca și în alte împrejurări care au urmat, nu și-a părăsit postul în fața primejdii, s-a întors acasă liniștit. Pe drum, oamenii îl scuipaseră de mai multe ori, iar din urmă îl alungau înjurăturile. Dar fusese adesea înjurat și înainte și nu mai emoționa. A intrat în casa pustie și-a făcut baia, s-a îmbrăcat și apoi s-a așezat la masă. Un băiețaș, nepot al credincioasei Doici, a rămăsese să-l slujească. Povestea revoltei boxerilor a fost de multe ori istorisită, n-are rost să mai fie spusă încă o dată. Ea rămâne, ca și puțul negru din Calcuta, una din petele însângerate ale istoriei. Dacă numărul celor omorâți este mic, față de numărul celor care mor în zilele noastre în accidente și războaie, felul în care și-au găsit moartea, nevinovăția pruncilor și a copiilor uciși, face să se încrânceneze inima și te silește să o sândești, chiar dacă mintea mai poate raționa și cântări. Mintea poate înțelege dreptul chinezilor de a refuza străinii pe pământul lor, poate înțelege imperialismul neautorizat al unor oameni ca Andrew, cât ar fi fost ei de drepți, de bine intenționați și de sinceri. Mintea îți spune că poporul are dreptul să refuze imperialismul, dar inima se încrâncenează. Pentru că cei care au fost martirizați erau tocmai cei buni și nevinovați, într-un nimic mai puțin buni și mai puțin nevinovați, din pricina orbirilor. Gloria lui Dumnezeu îi orbise. Erau beți de dragostea pentru Dumnezeu și nu mai puteau vedea nimic altceva în afară de gloria lui Dumnezeu.
Nu vedeau decât urgența unui singur lucru, ca toți ceilalți să fie asemenea lor. Și astfel, lăsând orice altceva la o parte, ei umblau cum umblă orbii, încrezători, incapabili să vadă primejdia și văzând-o nedându-i crezare. Mintea și inima nu se pot împăca. Mintea poate spune de 1000 de ori, pe bună dreptate, n-au niciun drept să fie aici. Au pătimit ce au meritat. Dar inima răspunde, erau nevinovați, pentru că credeau că tot ceea ce fac ei, fac pentru Dumnezeu. Așa că nu se află răspuns, deci, nici hotărâre dreaptă în această întâmplare. Fără îndoială că Andrew făcea parte dintre cei orbi. Tăria lui era în credința lui adâncă. Credea în ceea ce spusese sufletul, anume că ochii trupului său nu s-au deschis niciodată, de la naștere până la moarte. Niciodată n-a văzut pe oameni altfel decât ca arbori umblând. S-ar fi mirat dacă cineva i-ar fi spus că chinezii au dreptul să protesteze împotriva așezării misionarilor străini pe pământul lor. Întocmai ca și cum cineva ar fi avut dreptul să protesteze împotriva adevăratului Dumnezeu, al Dumnezeului său. Niciun om nu avea vreun drept împotriva lui Dumnezeu. A rămas cu încăpățânare toată vara aceea arzătoare în casa pătrată a misiunii, singur cu băiețelul chinez. Rătăcind noaptea pe străzi, băiețelul îi aducea în fiecare zi zvonuri de noi masacre de albi în alte locuri. Andrew era singurul alb în toată regiunea aceea. Pleca și venea liniștit, predica pe față pe străzi, până ce furia trecătorilor și strigătele lor ajunseseră prea amenințătoare ca să mai poată fi ascultat. Atunci, cu senina lui încăpățânare, împărțea broșuri, vedea cum toate sunt rupte sau călcate în picioare și pornea să-și încerce norocul în altă stradă. Liniștea lui, extrema demnitatea staturii sale înalte, lipsa lui totală de teamă, se pare că toate acestea l-au scăpat. Știu asta de la Ma, creștinul care rămăsese încă lângă el. Odată mi-a spus despre Andrew, credeam de multe ori că va fi omorât. Adesea mă aflam lângă el, gândindu-mă asemenea lui Ștefan. Voi fi martor la moartea unui martir. Zvârleau cu pietre în el și odată o pietră l-a lovit în obraz, dar el nici măcar nu și-a ridicat mâna să șteargă sângele. Nu părea că simte cu adevărat durerea. Nu ți-a fost frică? Îl întrebam noi pe Andrew când ajunsese bătrân. Se concentra să-și dezlușească amintirile. Au fost împrejurări în viața mea când mi-a fost frică, dar întotdeauna pentru lucruri mici. Se gândea la hoți, la zgomotele din mijlocul nopții, acele șuiere în întuneric care deșteptau fricile din copilăria lui, ascunse atât de adânc în sine încât nu și le mai recunoștea. Dar nu mi-a fost niciodată frică atunci când mă aflam în slujba lui Dumnezeu, spunea. Și cu toate acestea unii au fost omorâți, murmuram noi. Nu de moarte îi e frică omului, răspundea. Era unul din lucrurile acelea simple în fața cărora nu se afla răspuns. Dar a fost întărită în zilele acelea, așa că mai târziu nu-și amintea limpede nici primejdii, nici frici, nici întâmplări cu boală sau moarte, ci numai un fel de extaz, ca și cum ar fi trăit în afară de el. Păream, scria el, fără trup, pentru că eram conștient de prezența lui Dumnezeu lângă mine, asemenea unei lumini puternice, strălucind ziua și noaptea. Toate făpturile omenești se aflau departe de mine. Aproape că n-am avut relații cu oamenii, în afară de Ma, odată mahomedan, dar acum creștin. El a rămas credincios și în fiecare zi îl învățam exegeza Scripturii. Plănuiam împreună să răspândim și mai vâltos Evanghelia după ce va trece furtuna. Pentru că Andrew nu s-a îndoit niciodată că furtuna se va potoli, că răul va trebui să se prăvălească și binele să iasă biruitor. Se ruga cu glas tare în fiecare rugăciune a lui, păstrează necredincioși până în ziua aceea singură, când răul va dispare din lume și se va arăta biruința lui Dumnezeu. Ziua aceea sigură. Pe asemenea certitudine și-a clădit viața și fiind fără îndoieli și ezitări, a trăit fericit în orice împrejurare. De ce are nevoie mai mult omul, într-adevăr, decât de certitudinea dorinței inimii sale? Treceau lunile, s-a sfârșit vara, s-a sfârșit și rebeliunea. Cum știe toată lumea, printr-o expediție punitivă a acelor țări de unde veniseră misionarii măcelăriți. Armatele străine intrară în Peking, împărăteasa mamă fugi cu întreaga curte. Scuze, indemnizații noi, concesiuni, toate acestea au urmat ca de obicei. Dar poporul a rămas nemulțumit, păstra aceleași amenințătoare refuzuri,
de a asculta ceva despre un Dumnezeu străin. Andrew început să-și pierdă răbdarea. Venise anotimpul răcoros, timpul când el trebuia să fie afară predicând în târguri însorite, oprindu-se în sate, vorbind în fața țăranilor adunați pe prispele caselor. Dar nimeni nu vroia să-l asculte. Asmuțeau câinii răi asupra-i, refuzau să închirieze odăi și chiar locuri deschise. De 2 ori fusese arsă o capelă. Dumnezeu n-a dat încă semnalul că se poate începe lucruri, scria Andrew lui Carey. Își aminti atunci că nu-și mai văzuse țara de 9 ani și că avea dreptul la un concediu. Carey, care locuia în câteva odăi ieftine din Shanghai, era de asemenea dispusă să-și îngăduie o vacanță. Va da lui Dumnezeu mai mult timp după aceea, 1 an de concediu, apoi se va întoarce și împreună cu Ma creștinul va reîncepe campania. A închis casa misiunii și s-a dus la Shanghai. Copiii săi aproape lui taseră, deși se rugau în fiecare noapte. Doamne, apără pe tatăl nostru de boxeri. Li s-a părut mai înalt ca de obicei, mai slab. Ochii săi erau de un albastru prea deschis, pe fața lui arse aspru de soare. Și el era spios cu ei, nu știa cum să le vorbească. 8. Despre această a doua vizită a lui Andrew în America pot scrie cu oarecare autoritate. Mi-l amintesc și eu în acea călătorie. Nu pot alcătui drept o istorisire consecutivă, pentru că memoria mea nu e destul de desăvârșită pentru asta. Nu-l văd ca pe Carey o figură necontenit în preajma mea. Zilele veneau și treceau și prin ele Andrew apărea neregulat și cu violență. Fără îndoială că aparițiile lui provocau întotdeauna oarecare agitație, pentru că impresiile prezenței lui sunt mai vii decât orice altceva, deși cam tot ce vedeam și trăiam atunci era inedit. Vedeam și trăiam de fapt America. Îmi amintesc bună oară prima întâlnire cu Cornelius, fratele iubit al lui Carey. Ieșea din acea imensă casă albă în care ne povestise Carey că se născuse ea, și părul alb îi strălucea în soare. Părea cel mai bătrân om din lume. Și crezând că nu poate fi altul decât Hermanus, am strigat, bunicule. Dar Cornelius a început să râdă. Înapoi a lui am zărit o față și mai bătrână, cu părul și mai alb, și acela era Hermanus. Și totuși, cu toate aceste emoționante întâmplări, jocuri cu beri și verișoare, o livadă despre care auzisem, dar pe care niciodată nu o văzusem, vaci și cai, funeață neîngrădită, cât de ciudat m-am simțit la început. Ciudat, pentru că nu vedeam ziduri care să cuprindă casa și grădina, dar când m-am convins că bandiții nu ne vor ataca și nimeni nu va veni să ne fure lucrurile, Doamne, cât m-am simțit de glorioasă și de liberă. Și totuși, printre toate aceste amintiri, figura lui Andrew își face loc într-un fel surprinzător. Am stat în casa lui Carey toată vara și zi după zi trăiam o extatică fericire. Andrew își vizita frații și surorile lui. Carey bănuiesc că nu putea să-l întovărășească pentru că cei 2 copii aveau încă nevoie de doică, iar Andrew predica în toate bisericile unde era invitat. Îmi amintesc neliniștea pe care am îndurat-o când, cerându-i să vorbească în biserica din satul lui Carey, m-am temut că nu va fi în stare să vorbească în englezește, dar n-am uitat nici mirarea mea nesfârșită de atunci, văzându-l nu numai că predică, dar că predică foarte mult timp. Abia îmi dădeam eu seama că am prea multe de spus. În biserica aceea era pastor fratele său, David, care mă năucise prin asemănarea cu Andrew. Dar era mai liniștit decât Andrew, mai palid și mai blând. Andrew provocă o adevărată consternare în întreaga familie, ajungând foarte târziu în ajunul duminicii, când trebuia să predice. Sufeream cumplit și mă socoteam oarecum responsabilă de întâmplarea aceasta. Hermanus aștepta nerăbdător și întârzierea, care se prelungea necontenit, îl scosese din sărite, iar Carey nu mai contenea cu scuzele. Pentru că Andrew era tatăl meu, simțeam că era de datoria mea să fac ceva. Era o zi caldă de august și aproape toată după amiaza am stat la umbră pe trepte, scrutând drumul plin de praf. În jurul mesei mătușile și unchii priveau sever pe Carey. Întotdeauna întârzi așa? O întrebară. Nu, răspunse ea repede. Nu-mi dau seama ce l-a putut face să întârzie. Mi-a scris care să vină călare astăzi de la Lewisburg, peste Drup Mountain. Are să fie extenuat dacă vine acum, vorbi întunecat Hermanus, și apoi adăugă. Nu e un predicator atât de bun încât să poată vorbi în orice împrejurări, fără să ne facă de rușine. Carey n-a răspuns, deși am zărit o licărire în ochi. Am simțit deodată o ciudată durere.
Mi se părea straniu că mama mea poate fi certată ca o fetiță de școală. Voiam să-i iau apărarea. Atunci intră pe neașteptate Andrew, cu cufărul în mână, cu ghetele îngrozitor de prăfuite. În sfârșit, domnule, strigă Hermanus. Carul a început să șchiopăteze după ce am mers vreo 2 mile, spuse Andrew, așa că am venit pe jos. L-am privit toți înmărmuriți. Pe jos? Strigă Cornelius, peste drum, mă tai pe jos? Și cu un cufăr în mână. N-aveam alt mijloc să ajung până aici, spuse Andrew. Îmi dați voi o clipă să mă spăl. Dispăru și mi-amintesc încă și acum ezerva și mirarea care a urmat. Umblase 15 mile peste un munte purtându-și cufărul. M-am simțit deodată foarte mândră de el și am șoptit. Poartă întotdeauna cărți cu el în cufăr. Dar Hermanus spuse sever, n-are să fie bun de nimic mâine. Și când Andrew se reîntoarse bine spărat și cu hainele strălucitoare, Hermanus strigă către mătușa mea Dorothea: Du-te și adu ceva friptură caldă, omul moare de foame. Apoi a rămas acolo, bombănind din când în când, tot timpul cât a mâncat Andrew. Dacă Andrew a fost sau nu bun de ceva a doua zi, nu mai amintesc, pentru că în dimineața aceea, după breakfast, am mărturisit deodată hotărârea mea de a face parte din biserică. Nu mă gândisem la asta până în clipa când am văzut pe verișoara mea favorită, puțin mai mare ca mine, încercând o rochie nouă albă înainte de breakfast. Intru mâine în biserică, mi-a spus ea încântată, îmbârtindu-se în fața oglinzii. Am privit-o lung meditând. Aveam și eu o rochie albă nouă, pregătită pentru vreun prilej solemn care încă nu se arătase. Andrew intră chiar atunci în odaie. Ochii îi erau liniștiți după rugăciunea de dimineață. Copilul ăsta vrea să facă parte din biserică, vorbia. Am simțit că ochii lui se opresc asupra mea cu un interes nemai întâlnit până atunci. De fapt, afară de cazurile când făcusem vreo greșeală, nu mi-amintesc că privirile lui se opriseră vreodată asupra mea. Dar pentru cel care greșise, ochii erau pătrunzători, înspăimântători. Acum erau alți ochi. Erau calzi de interes, erau aproape blânzi. Ce te face să crezi că vrei să te împărtășești întru Hristos? Mă întrebă cu gravitate. Ne-am apucat rochia și n-am răspuns nimic. Neștiind ce să răspund. Amândoi mă priveau atenți. Puteam simți cât de deosebite sunt privirile acestea. Ochii lui Carey trădau oarecare scepticism. Câteva clipe mai mult și era gata să pună capăt scenei acesteia, interzicându-mi să întovărășesc pe Hilda. Dar privirea lui Andrew se înmuia, se lărgea, devenea exaltată. Iubești pe Domnul nostru Iisus Hristos?" mă cercetă el. Deodată a încetat de a mai fi tată. Era un preot cercetând un suflet. Chiar și eu m-am înspăimântat și am trecut o clipă ca să mă întreb. Oare iubeam pe Iisus? Niciodată nu mă gândisem la asta, mi se părea un lucru evident. El era, mi se spusese, foarte blând cu copiii. Da, sir, am șoptit. S-a întors solemn către Carey. Noi nu avem dreptul să împiedicăm profesiunea de credință a unui suflet, spuse, dar copilul e prea brut ca să-și dea seama ce face, exclamă Carey. N-aveam curajul să o privesc, cunoscând prea bine puterea ochilor săi negri și pătrunzători. Pe de altă parte, oare nu iubeam eu pe Domnul Iisus Hristos? Al acestora este împărăția cerurilor, spuse simplu Andrew. Cu asta s-a încheiat. Fără să spună un cuvânt, dar cu ochii tot atât de sceptici, Carey îmi aduse rochia albă. Am îmbrăcat-o, ea mi-a potrivit părăria și am pornit la biserică. Familia aflase de hotărârea mea și împreună cu verișoara mea am pășit una lângă alta în spatele lui Hermanus, simțindu-ne foarte mândre. Are să trebuiască să răspund la întrebări, înșopti Hilda. Nu-mi pase, răspunse eu tot în șoaptă. Nu crescusem oare cu catehismul copiilor și cu micul catehism și cu psalmi și imnuri? Este adevărat că oboseam de 1.000.000 de ori și mă plângeam lui Carey. Nu văd la ce-mi folosesc toate catehismele și versetele acestea. Carey îmi răspundea invariabil. Are să vină un timp când ai să fii mulțumită că le știi. Poate, meditam acum, a venit timpul, deși nu crezusem niciodată în cuvintele lui Carey. De aceea mi se păruse predica lui Andrew atât de lungă. Nu-l ascultasem, pentru că nu ascultam niciodată predicile lui, socotind că îl pot auzi vorbind, ori de câte ori voiam acasă la noi. Dar fiind un copil timid, începusem să regret că mă hotărâsem să intru în biserică. Acum când lucrul devenise inevitabil, pentru că l-anunțase unchiul David și nu mai puteam da înapoi în fața întregii familii,
Inima mi se strângea și îmi simțeam gâtlejul uscat. Numai gândul rochii pe care o purteam mă susținea. Era mult mai frumoasă decât a Hildei. De rest îmi amintesc prea puțin. Înainte de binecuvântare, unchiul David s-a ridicat și a vestit primirea a două membre și a invitat să rămână pe oricine vrea după încheierea slujbei. Au rămas toți. Kerry mi-a scos pălăria de pe creștet. Împreună cu Hilda am pășit spre altar. Drumul mi s-a părut nesfârșit, deși după aceea Hilda mi-a spus că mergeam atât de repede, încât a fost silit aproape să alerge în urma mea. Mi-aduc aminte că îmi simțeam buclele săltând pe spate. A fost un moment de completă tăcere. Apoi ochii albaștri argintii ai unchiului David m-au privit. Mi-a pus o întrebare sau două la care am răspuns șoptind, da. Mi-a întins o farfurie veche de argint acoperită, pe care se aflau bucățele de pâine albă. Am luat una din ele. Apoi mi-a dat o cupă cu vin și m-a îndemnat să beau. Am mâncat și am băut. Dar pâinea era uscată și fără gust în gura mea, iar vinul mi-a ars limba. Nu mi-a plăcut deloc. Când totul s-a sfârșit, mă simțeam destul de dezamăgită. Se pare că Andrew nu putea trăi în desăvârșită liniște nici chiar în America, unde nu erau misionari, și se presupunea că nu erau păgâni. Altă amintire care mi-a rămas despre el este o casă veche închiriată într-un mic oraș din Virginia, unde ne duseserăm ca să fim împreună cu fratele meu Edwin, care se afla acolo la universitate. Andrew nu înțelegea să rămână în locul lui. Socotea că deoarece America era plină de bani, era mai bine să obțină acum mijloacele pentru continuarea și desăvârșirea muncii sale. Așa că și-a depozitat familia, sau mai bine zis a încercat să o facă. Dar erau anumite dificultăți în ceea ce privea casa. Era închiriată de la o bătrână și rigidă doamnă din Virginia, care trăia într-o vilă așezată pe dealul din apropiere și care, deși venea regulat la biserică și lăsa în fiecare duminică 2 monede în farfuria fondului pentru misiunile din străinătate, n-avea nicio încredere în misionari când venea vorba de afaceri personale. Nu știu dacă avusese sau nu o experiență neplăcută înainte. Dar Andrew nu putea suporta aroganța din partea nimănui pentru că avea el destulă. Nu o putea suporta mai ales din partea femeilor, pe care se aștepta să le verifice, întotdeauna blânde și slabe. Dar de data aceasta se întâlnise cremene cu cremene. Așa că nenumărate insulte au fost primite și izbândite înapoi. Era peste putință pentru un copil să înțeleagă bine despre ce era vorba, dar un lucru era limpede. Andrew nu voia să-i plătească chiria lunară așa cum cerea ea, iar când el a întrebat ce garanție are că va primi chiria anual, Andrew i-a răspuns cu acea furios de liniștită privire a sa. Aceeași garanție, doamnă, pe care o am și eu, anume că Domnul are grijă de ai săi. Evident, ea nu s-a simțit cu totul asigurată, deși era creștină, pentru că Andrew, la cina de seară, și-a întrerupt câteva clipe sorbirea supei de cartofi, atât de plăcută lui, ca să remarce, așa cum spunea Kerry, ca din seninul cerului. Femeia aceea e o diavoliță, asta este. Vai, Andrew, exclamă Kerry. Așteptam toți să mai adauge ceva, dar Andrew se reîntorsese fragil asupra lui și nu a mai scos un singur cuvânt. Dar de câte ori vedeam pe doamna Esti, plimbându-se în trăsura ei, sub o umbrelă de dantelă, cu vizitiul îmbrăcat în negru, conducând o pereche de caisuri, pe strada care trecea pe sub pomi, ca pe sub o boltă, o priveam cu asprime. O diavoliță, sta foarte mândră și rigidă, cu profilul său aristocratic de bătrână conștientă de superioritatea ei, cu părul ei alb ce îi fâlfâia în aer. Fusese pe vremuri o frumusețe din sud și niciodată nu putuse uita asta. Dar boala aceasta are o stranie curiozitate. Îmbolnăvește aproape până la moarte pe toți cei din jurul ei și rămâne robustă și incurabilă în femeia care o posedă. Păstrez numai o amintire sau două în plus despre Andrew din timpul acelui curios an petrecut în America. Era aproape întotdeauna plecat, adunând bani și îndată ce venea acasă porneam cu toții la vreo vizită în familie. Mi-amintesc că odată tocmai pusese pentru întâia oară o rochie de muslină albastră. Buclele mele lungi fuseseră de curând pieptănate de către Kerry, iar de o panglică albastră prinsă în creștet îmi atârna pălăria mea cea mare. Astfel împodobită și simțindu-mă foarte mulțumită de mine însămi, stăteam pe treptele care dădeau în stradă așteptând. Doi băiețași s-au oprit să mă privească. Mă prefăceam că nici nu-i bag în seamă, deși, firește,
Eram pe deplin conștientă de prezența lor. De fapt, sufeream încă de pe urma unei recente experiențe cu un băiat detestabil, cel mai leneș din clasa mea de a treia, care mă alesese obiectul adorației sale, împotriva tuturor protestărilor mele furioase și zgomotoase. Acești doi băieți necunoscuți care mă priveau uimiți, mă consolau, deși aparent nu-i băgam în seamă. În cele din urmă, unul din ei suspină și spuse către celălalt: "Nu-i așa că e drăguță?" Dar înainte ca celălalt să poată răspunderea, am auzit pe Andrew în prag. "Oh, pah!" exclamă el. Tocmai ieșise gata de plecare și auzise cuvintele băiatului. "Du-te și caută pe mama," îmi porunci. Și când mă întorceam în silă, pentru că nici prin vis nu aș fi nerespectat ordinele, am zărit pe cei doi băieți pornind repede pe stradă, urmăriți de privirile albastre și severe ale lui Andrew. L-am auzit strigând tare după ei. A rămas acolo cu o expresie dezgustată pe față, ca și cum ar fi mirosit de departe păcatul. Răscolindu-mi amintirile, mi se pare că ne-am trezit brusc înapoi în casa pătrată a misiunii. După anul atât de bogat petrecut în America, locuința părea foarte liniștită, foarte solitară. Pentru noi, copiii lui Andrew nu mai erau copii alți cu care să ne jucăm, iar zilele erau lungi și pline numai de ce puteam pune în ele. Desigur că Andrew nu intra în ele, pentru că acum începea cea mai prosperă epocă din cariera lui misionară. Se întorsese cu o bună parte din banii pe care îi dorise și găsise o chină curios de liniștită, pacificată aproape în întregime. Se întâmplase ceva în timpul anului. În loc de ostilitate întâlneam pretutindeni o mască de curtenie și bunăvoință. Putea închiria oriunde voia odăi pentru capele și școli, iar oamenii se înghesuiau în ele. Este adevărat că păreau a fi oameni dintr-o nouă clasă socială, oameni cu greutăți care trebuiau lămurite, cu procese, suferințe, ambiții. Andrew descoperi deodată, ca și ceilalți albi care se aflau atunci în China, că înstăpânirea lui are o putere de care nu-și dăduse încă seama. Explicația se găsea firește în sancțiunile severe pe care albii le impuseseră Chinei în urma revoltei boxerilor. Zvonul se întinsese de-a lungul întregului imperiu chinez, zvonul acela care zbura ca vântul din gură în gură, mai repede decât paginile scrise și telegramele în ziua de astăzi. Oamenii albi, fiind puternici, repezi și înspăimântători în pedeapsă, ajunseseră să fie temuți și pismuiți și admirați și folosiți. Orice om alb devenise un mic rege. Andrew consideră schimbarea aceasta ca un triumf al lui Dumnezeu. Porni să cerceteze acea parte din China pe care o considera drept imperiul său spiritual. Împreună cu Ma creștinul, care îl ajuta, îl sfătuia și îl apăra de greșeli, atunci când putea fi apărat, Andrew deschidea biserică după biserică, pregătea predicatori care nu erau responsabili numai de congregațiile lor, dar și de un anumit teritoriu din jurul lor. Fiecare biserică fusese înzestrată cu o școală. Într-un timp, Andrew avea mai mult de 200 de biserici și școli în parohia lui. De 2 ori pe an avea o adunare generală a tuturor colaboratorilor săi. Era un spectacol rar să vezi mulțimea aceea strânsă la un loc ca să facă rapoarte, să primească instrucțiuni și învățătură, pentru că Andrew nu încetase să-i pregătească, să-i desăvârșească, să-i învețe pe cei care se angajaseră să învețe pe alții. Iar Ma creștinul se afla necontenit alături de el, înalt și întotdeauna tăcut, în afară de șoapta pe care o strecura câteodată către urechea repede plecată a lui Andrew. Era ceva curios și imperial în toată această activitate și nu numai pentru că era un imperiu al spiritului. Deși Andrew era nevinovat până în fundul inimii și nu avusese niciodată asemenea visuri. Dar creștinii colorați aveau asemenea visuri și imperiul acela nu era în întregime a lui Dumnezeu. Erau dintre aceia care foloseau puterea numelui omului alb și a religiei omului alb ca să-și ajungă propriile lor ținte. Pentru că pe acea vreme era destul ca cineva să strige în fața magistratului, aparțin bisericii omului alb și a protecția lui, pentru ca magistratul să tacă și să-i facă pe plac, neținând seama de dreptate. Dar Andrew nu credea că se pot întâmpla asemenea lucruri. Când îi se spunea, nu putea crede. Copiii lui, privind în trecut, își amintesc de câte ori, Carrie îi atrăsese atenția și îl îndemnase să fie mai prudent. Ea se afla mai aproape de oamenii cu picioarele pe pământ.
Femeile nu se temeau de ea și pălăvrăgeau, îi povesteau întâmplări. Astfel auzise de pildă că predicatorul Lee cerea $3 de argint pentru fiecare admitere în biserică, iar cine plătea $5 era sigur de primire. Auzise de asemenea că Ting cel Mare avea în taină 3 concubine și că predicatorul Rao fuma opium. Kerry repeta toate acestea lui Andrew, dar el refuza să creadă. Era una din curiozitățile firii sale că nu putea crede decât ceea ce voia să creadă. Dacă ai încercat numai să vezi cu ochii tăi, Andrew, exclama Kerry, nu te lăsa tras pe sfoară. Dar Andrew se mulțumea să răspundă. Asta e treaba lui Dumnezeu. Și apoi, a lui e răspunderea sufletelor acestora, nu a mea. Eu mă mulțumesc să seamăn sămânță bună. El are să despartă neghina de grâu. Nu era tulburat nici când vreo ipocrizie de-a lor devenea cunoscută în toată lumea. Și Hristos a avut pe Iuda, spunea fără să se tulbure. Nu numai Kerry se lupta cu el în această privință. Ceilalți misionari îl atacau în nenumărate rânduri și unii încercau chiar să-i discrediteze întreaga activitate, afirmând că e preferabil să ai numai 2 convertiți, dar în adevăratul înțeles al cuvântului, decât să ai sutele lui Andrew. Dar Andrew se mulțumea să râdă în felul său tăcut și uscat. Avea un râs straniu, îi se încrețea fața întreagă, îi sticleau deodată ochii, fără ca să se îmbânzească și izbucneau un singur sunet. Ha! Apoi, cu o nuanță de neobișnuită malițiozitate, spunea: Paulson și perechea lui de neprețuiți convertiți, ca și cum unul dintre ei n-ar fi ipocrit. Asta înseamnă că 50% din comunitatea lui e falsă. De aceea e mai sigur să ai 500 de convertiți. Misionarii făceau tot felul de regulamente și reguli ca să împiedice felul de a lucra lui Andrew, dar el nu se lăsa legat nici cât Gulliver de către liliputani. Își urma calea înainte cu seninătate, ceilalți spumegau și urlau, iar copiii lui Andrew au crescut cu sentimentul că mâinile conaționalilor lor erau veșnic îndreptate împotriva părinților și deci împotriva lor. În urmă, când s-au făcut mari, au fost surprinși, descoperind că oamenii aceia erau de treabă, oameni simpli și onești, care încercau să-și facă datoria în felul lor, întocmai cum se străduia și Andrew, dar între ei și Dumnezeu mai erau șefii misiunii și regulamentele misiunii, în timp ce Andrew avea de a face numai cu Dumnezeu. Este locul aici, poate să povestească războiul în jurul Noului Testament, care a fost cea mai mare întreprindere și opera cea mai desăvârșită a vieții lui Andrew. La începutul carierei sale, el hotărâ că actualele traduceri ale Bibliei erau detestabile. Tot felul de absurdități se întâlneau acolo, și asta pentru că, spunea Andrew, tălmacii nu înțeleseseră îndesturători idiomele chineze. Carul lui Ilie, bună oară, era tradus vagon cu foc, cuvânt folosit mai târziu pentru a indica trenul. Așa că pasajul biblic făcea pe nevinovații păgâni să creadă că Ilie s-a ridicat la cer într-un vagon de cale ferată. Andrew se hotărâ așadar că, îndată ce va găsi timp, va întreprinde o nouă traducere a Bibliei, direct din ebraică și greacă în chinezește. Cam în acel timp, misionarii însăși se convinseseră că e nevoie să se facă o nouă traducere și aleseră un comitet care să o împlinească. Dat fiind că erudiția lingvistică a lui Andrew era singurul lucru pentru care îl apreciau, a fost invitat să intre ca membru în comitet. Planul era simplu. Noul Testament trebuia să fie cea dintâi parte tradusă. Capitolele au fost împărțite comitetului în număr egal. Fiecare membru trebuia să-și lucreze partea lui acasă, cu ajutorul unui savant chinez aprobat de comitet, iar vara trebuiau să se întâlnească într-un loc anumit ca să compare, să critique și să decide asupra lucrului fiecăruia. Pentru Andrew era o muncă de cea mai sacră specie. Cu alături a lucrat nopțile, o iarnă și o primăvară întreagă. La începutul lui iulie s-a dus împreună cu Ma la locul de întâlnire spre miază noapte. A fost o anumită solemnitate la plecare. Kerry s-a străduit din răsputeri să aranjeze hainele și, după multă vorbă și oarecare măgulire, l-a convins să-și cumpere un costum alb. Sfântul ei trebuia să fie tot atât de prezentabil ca și oricare altul. Trebuia să lipsească 8 săptămâni. Ne pregăteam să petrecem lunga și fierbintea vară cu un sentiment de libertate, odată cu plecarea lui Andrew,
O ușurare se coborâse asupra casei, întocmai ca o răcoare. Aveam fiecare de făcut lucruri pe care de mult doream să le facem. Carrie trebuia să mă învețe în acea vară să cânt. Economisise de asemenea în taină o mică sumă din banii gospodăriei și cumpărase de la Shanghai 4 cărți noi pe care trebuia să le citim cu glas tare. 2 din ele erau romane și mai aveam de făcut perdere noi pentru hol. Iar Carrie hotărâse să taie un arbore umbrelă din grădină. Pomii erau un motiv de continuă discuție între Andrew și Carrie. Lui Carrie îi plăcea soarele, iar în căldura văii fluviului Yangtze, pomii se înălțau enorm și stufoși, făcând umbră casei și ajutând mucegaiului să crească într-o noapte pe ghete și pe haine și pe rogojini. Dar Andrew nu voia să se taie niciun pom. Arborele umbrelă fusese îndeosebi prilej de discuție între ei. Andrew nici nu voia să audă de tăiere, deși frunzele lui enorme, în formă de evantai, acopereau aproape în întregime un colț al verandei și șerpilor de grădină le plăcea să se încolăcească în ramurile lui umede. Carrie nu putea suferi pomul acesta și imaginația ei prea vie îl îmbibase cu o influență sinistră. Luni de zile înainte ne spunea adesea, în minutul în care Andrew va părăsi casa la vară, am să pun să se taie arborele. Andrew face mult caz de el, dar nu cred că are să observe lipsa. De-abia ieșise Andrew din curte și Carrie pusese deja pe grădinar să-l taie. A stat acolo triumfătoare ca să-l vadă căzând. A căzut cu un strigăt sălbatic și îndată un val de soare a năpădit în umbrele verandei. În sfârșit, spuse Carrie, acum pot și eu să respir. Făcuse bine că nu amânase tăierea arborelui, pentru că în mai puțin de 2 săptămâni Andrew era înapoi. Nu ne anunțase, iar scrisorile sale fuseseră până atunci nesemnificative. Muștele din Chefu sunt înspăimântătoare, scria el. Sunt o adevărată plagă egipteană, iar țânțarii sunt și mai răi. Se plângea de tovarășii săi. Barton e leneș, nu începe lucrul înainte de 8 dimineața. Obiceiul lui englezesc, al ceaiului de dimineață și al unui breakfast, e prea copios. Asta e. Dar mai apoi s-a plâns în termeni și mai severi de misionarul englez. Andrew scria în fiecare scrisoare. Barton vrea să se facă toate lucrurile după placul său. Carrie, citind asta, începea să râdă. Mai e unul ca el acolo, ne spunea. Îi scrise sfătuindu-l să fie răbdător și iertător, căci e posibil ca 8 oameni să aibă mai multă dreptate decât unul singur, că majoritatea trebuie întotdeauna să hotărască. Dar când nu are avusese vreo importanță majoritățile pentru Andrew, care obișnuia să fie întotdeauna într-o minoritate absolută de unul singur. Barton e nesuferit, scria. Mi-e teamă că Andrew n-are să rămână multă vreme pe acolo, ne spuse Carrie cu părere de rău. A doua zi a apărut cu domnul Ma, tăcut și întunecat alături. Andrew era îmbrăcat cu haina sa albă cea nouă, pe care uitase să o poarte până atunci, dar de care își amintise când și-a dat seama că are să dea ochii cu Carrie. Părea splendid, triumfător și foarte fericit că e din nou acasă. A fost neobișnuit de jovial toată seara, deși nu prea înțelegeam bine care fusese cauza certei, în afară de faptul că Andrew nu aprobase în întregime nicio traducere decât firește pe a lui. Ca să fim drepți, trebuie adăugat că opinia aceasta părea a fi aproape unanim împărtășită de comitet, dar Barton fusese intolerabil. Tipul nu este nici măcar instruit, spunea Andrew, gustând cu încântare cina de seară. A plecat de la școală la vârsta de 16 ani și a intrat la un magazin de draperii din Londra. Nu știe un cuvânt din ebraică și greacă. Poate că știe chineza, spuse Carrie. Era înclinată întotdeauna să ia partea celorlalți împotriva lui Andrew. Ah, exclamă Andrew, n-am încredere în el. Și ce-i de gând să faci acum? Îl întrebarăm. Fac singur traducerea, răspunse. Și crezi că dreptatea e toată de partea ta? Întrebă Carrie râzând. Dar Andrew o privi surprins și cu gravitate. Exact, răspunse. În ceea ce privește arborele umbrelă, Carrie avusese dreptate. Andrew nici nu observase lipsa, deși după 2 ani, când Carrie a spus-o cu malițiozitate, a declarat că în tot acest timp îi lipsa ceva, fără să înțeleagă ce îi lipsește. Și a spus asta cu atâta seriozitate, încât n-am îndrăznit să râdem până ce n-a ieșit el din odaie.
Așa a început munca aceea uriașă care a fost pentru Andrew exaltare, creație, desăvârșire. Și el avea nevoie să creeze, nevoie nerealizată până atunci. Încredințase tot mai mult în mâinile lui Ma, creștinul, controlarea bisericilor și a școlilor, iar el se cufundea tot mai adânc în rădăcinile grecești, în idiomele chinezești. S-a retras tot mai mult din lume, cheltuindu-și zilele și nopțile în biroul lui inviolabil. Auzea muzica stranie a limbii grecești, când citea textele cu glas tare și intonațiile cântate chinezești. Încet, foarte încet, se aduna pe masa lui teancul de foi în grecește cu caracterele chinezești scrise mari între linii. Foile creșteau sub acel Buddha pe care îl dăruise unul dintre convertiții lui, un Buddha pe care omul acela îl adorase cândva și pe care, renunțând la budism, îl dăduse lui Andrew și acum sta acolo, prestând ironic scripturile creștine. Tovarășii săi misionari protestară cu tărie împotriva felului în care își cheltuia Andrew timpul. Nimeni nu l-a autorizat să traducă singur Noul Testament, spuneau ei. Nimeni în afară de Dumnezeu, răspundea Andrew, părând tot atât de înalt și de rece ca un pisc. Cele mai multe din aceste războaie și trânta între Andrew și tovarășii săi misionari aveau loc nu zi de zi, ci la adunarea generală cunoscută sub numele de adunarea misiunii, unde veneau toți misionarii cu soțiile lor ca să raporteze asupra activității, să discute regulile, să facă legi și statute. Veneau și soțiile, nu pentru că aveau ceva de făcut. Misiunea în care fusese crescut Andrew și în care lucra acum, era susținută și este încă și astăzi de un grup de americani din Sud, care prezentau un curios și fascinant amestec de calități omenești. Până astăzi ei păstrează o îngustime de necrezut a credinței, acceptând miracolul nașterii feciorelnice, al apei schimbată în vin, al mortului înviat și așteptând în fiecare ceas a doua venire a lui Hristos. Judecata lor asupra acelora care nu cred sau nu pot crede este inuman de crudă. Asemenea persoane pur și simplu nu există pentru ei, nu doresc să le cunoască, nu e cu putință prietenia între ei. Dar în grupul lor și al simpatizanților lor sunt foarte prietenoși și blânzi, săritori la boală și ajutători la nevoie. Și în cazul lor, ca în atâtea altele, religia le-a năsprit inimile și i-a făcut să nu poată vedea ceea ce este, sau trebuie să fie viața, decât prin ochelarii întunecați ai credinței lor personale. Unul dintre cele mai amuzante aspecte ale credinței lor este adoptarea cu vârf și îndesat a disprețului Sfântului Pavel față de femei. În acel mic grup de misionari, o femeie niciodată nu vorbise în fața bărbaților, fie rugându-se sau cuvântând la vreo adunare. În adevăr, femeile îngenuncheau în fața bărbaților, care la rândul lor îngenuncheau în fața lui Dumnezeu și erau singurii care puteau vorbi cu glas tare. Iar Andrew era unul dintre ei. Odată, la o adunare de rugăciune, o englezoică din altă sectă s-a rugat, inocentă, cu glas tare. 3 din cei 5 bărbați care se aflau de față s-au ridicat și au ieșit afară. Am deschis ochii să văd cum suporta Andrew întâmplarea aceasta. Nu-și găsea locul, îngenunchiat cum era, dar Kelly îngenunchease lângă el cu ochii larg deschiși, fixați asupra ei, obligându-l să nu se ridice. Andrew nu o privea și nici nu se hotăra să plece, dar a făcut ceea ce nimeni nu făcuse până atunci. Ochii îi erau deschiși și privea lung pe fereastră. În ceea ce îl privea pe el, lăsa să se înțeleagă, nu exista nicio rugăciune acolo. Adunarea anuală era de aceea tot atât de palpitantă ca și un circ, pentru că soțiile acestor misionari de pe vremuri nu erau nici cele mai prejos. Erau pioniere întocmai ca și soții lor, iar dacă nu puteau vorbi în public, vorbeau în destul între 4 ochi. Era bunăoară Mrs. Huston din Georgia. Toată lumea îi cunoștea povestea. Când Mr. Huston venea în China să se căsătorească, a început să-și piardă curajul cu cât se apropia de orașul în care trăia mireasa. S-a întors atunci de-a dreptul în port și s-a îmbarcat, fără să mai treacă pe la mireasă, deși ea l-aștepta îmbrăcată, iar toți invitații se adunaseră la biserică. Dar Jenny Huston nu s-a lăsat deloc intimidată. Și-a împachetat trusoul de nuntă și s-a dus direct după mine la Shanghai, unde s-a căsătorit cu el.
Și a ajuns o soție tare, tiranică, abilă, călăuzindu-l spre binele lui cu un glas plin de dulceața și farmecul sudului. Era apoi Sally Gant, o predicatoare mult mai bună decât gândul Lem Gant, bărbatul ei. Sally, care proclama cu glas tare desăvârșita sa supunere la crezul paulian și își așeza frumosului cap blond sub acel jug. Și cu toate acestea era destul să îi vezi împreună ca să înțelegi că Sally avea oricând blândul suflet al lui Lem între degete, că îl strivea sălbatic. Pentru că, firește, rezultatul inevitabil al acestei subjugări religioase a femeilor era dorința lor de independență și exprimare personală, dorință născută și alimentată de sentimentul umilirii și nedreptății. Așa se întâmplă cu toți cei care sunt robiți. Dacă bărbații ar fi înțelepți, ar da femeilor libertatea desăvârșită, iar atunci rebeliunile lor s-ar risipi în blândețe și nesiguranță. Dar în aceste femei misionare persecutate, puternice, viguroase, sângele alerga repede. Fețele lor erau furtunoase și năsprite de liniile care trădeau hotărâre și severitate. Răzbătea destul patos în ele, mai ales în acelea care erau încă tinere și tânjeau după o mică plăcere sau se interesau de o rochie nouă, de moda din patrie. Dacă cineva ar fi trebuit să aleagă între bărbați și femei, ar fi câștigat femeile prin ochii lor, care trădeau îndelungată răbdare și buzele lor atât de voluntare. Iar în adunările misiunii, deși numai bărbații se puteau ridica și vorbi în fața adunării, lângă fiecare bărbat se afla o femeie cu mâna gata să-l apuce de haină. De câte ori n-au văzut bărbați sărind în picioare, cu bărbile în vânt, cu ochii înflăcărați și gura deschisă, gata să izbucnească, așezându-se deodată brusc, supuși printr-o puternică tragere de haină. Urma o viguroasă conferință în șoaptă între soț și soție. Uneori era și el tot atât de încăpățânat ca și ea, iar dacă nu era lăsat să spună ce vrea el, nu mai spunea nimic. Dar de cele mai multe ori se ridica din nou după câteva clipe, fără foc în priviri, și tușind ca să-și limpezească gâtul, începea să vorbească, iar glasul lui era blând ca vântul de vară. Femeile se adunau cu toate la un loc când soților dădeau raporturi și votau legile bisericii. Degetele lor puternice se agitau tot timpul cât erau silite să rămână mute. În acele gesturi se însuflețeau dorințele lor împiedecate și voințele și planurile lor. Ar fi crăpat, cred, dacă n-ar fi avut măcar această supapă de siguranță. Dar erau unele femei necăsătorite care nu aveau pe nimeni să vorbească pentru ele. Acestea duceau greul lucrului în misiune, scriau rapoartele și rugau pe vreun bărbat să le citească. Tăceau în timp ce bărbații votau câți bani trebuie să li se dea și ce va trebui să se facă cu ei. Era bună oară mica Dr. Green, care conducea un mare spital pentru femei și copii și care avea pe deasupra și o școală de nurse. Era într-adevăr una dintre cele mai extraordinare femei din câte au trăit pe pământ. Viața Florenției Nightingale pare o poveste naivă comparată cu lupta solitară, ceas cu ceas, pe care o ducea Dr. Green în acel oraș depărtat din inima Chinei. Era foarte iubită și bolnavii veneau la ea din cele mai îndepărtate colțuri pentru că aveau încredere în ea. Și cu toate acestea, în fiecare an, Dr. Green înaintea un raport scris despre miile ei de cazuri, cu operațiile ei de necrezut, înspăimântătoare, cu numărul enorm de vieți salvate. Dar un bărbat citea acest raport în fața altor bărbați, iar apoi toți bărbații aceia votau ce este îngăduit și ce nu este să facă ea. Este adevărat că ea zâmbea liniștită, fără să se adune la oaltă cu celelalte femei, acordându-și doar o scurtă odihnă, iar după ce bărbații hotărau pentru ea, se reîntorcea la lucru și făcea exact ce îi plăcea. Dar mi-amintesc bine în următoarea întâmplare. Mă aflam odată, copil fiind, în curtea spitalului ei când se aducea o biată sclavă care trăgea să moară din cauza opiumului pe care îl înghițise. Dr. Green, auzind gravitatea extremă a cazului, alergă în curte, dar prea târziu. Biata fată murise chiar în clipa aceea. Văzusem destui morți chiar la acea vârstă fragedă, dar pentru întâia oară vedeam cum își dă cineva sufletul și fata era atât de frumoasă, atât de frumoasă. Am izbucnit în plâns și m-am rugat de Dr. Green. N-are să se ducă în iad, nu-i așa? Dumnezeu n-are să o trimită în iad, nu-i așa că n-are să o trimită.
Fața palidă a doctoriței se năspi o clipă suspinând. Nu știu, copilul meu, nu știu. E greu de crezut care să meargă acolo. Firește rostise o erezie. Niciodată n-ar fi spus cuvintele acestea în privința sfinților. Să nu știi. Era un mare păcat să nu știi. Și cu toate acestea, acești fruntași prea umani, sfinți creștini, tot atât de plini de păcatul lor originar ca și semenilor, fără grațioasa modestie a păgânilor civilizați pe care încercau să-i convertească, puteau la ceasul fixat să-și uite toate deosebirile și fulile lor și împreună să rupă pâinea și să bea vinul în pătășanii. Atunci, o stranie pace cobora în casa sub acoperământul căreia se aflau. Era pacea credinței desăvârșite în care trăiau, predarea totală a sufletelor lor, nu avea nicio importanță dacă se aflau sau nu pe o poziție greșită. Ei veniseră acolo crezând că aduc mântuirea și fericirea pentru toți aceia care le acceptau religia. Și într-un sens aveau dreptate. Toți cei care puteau crede așa cum credeau ei erau mântuiți de orice îndoială și neîncredere, de nefericirea izvorâtă dintr-o minte nesigură de propria ei ființă. Dar niciunul nu era atât de fericit ca ei, pentru că niciunul nu era atât de orb în certitudinea lui. Inimile le erau golite și stinse era lumina minților lor. Nici o întrebare nu era îngăduită să pătrundă acolo. Unul din ei a strigat cu furie descoperind în mâinile mele tremurătoare originea speciilor a lui Darwin. Nu-mi trece prin gând să citesc o carte împotriva credinței mele sau să vorbesc cu un păgân altceva decât ceea ce e necesar convertirii sale. Întocmai după cum nu-mi trece prin gând să iau o treabă, își clădiseră propria lor citadelă. Zidurile ei erau înalte ca cerul și nu era nicio parte îngustă prin care să intri. Dacă se purtau războaie înăuntru, era acolo și destulă pace. Andrew se întorcea întotdeauna de la adunările misiunii confortat de conflict și de comuniune. El era unul din cei trei care, în toată adunarea aceea, nu dădea nicio atenție tragerilor de haină. Câteodată exasperată, Carrie șoptea ceva la ureche, dar nu mi-aduc aminte să-l fi hotărât vreodată să renunțe la voința lui. Oh, pah, spunea el tare, se ridica în felul lui, blând și spunea exact ce voia să spună. Conștiința neputinței ei o amăra pe Carrie. Tatăl tău e încăpățânat ca un catâr, îmi mărturisia odată cu pasiune și apoi adăugă furioasă. De cele mai multe ori are dreptate, dar asta nu-l face mai ușor suportabil. Oricât s-ar fi plâns Carrie de Andrew, între patru ochi, în public îl susținea întotdeauna. Odată, într-un moment de romantică adolescență, visând pe paginile poemului lui Tennyson, Francis, am întrebat-o, Mamă, ai fost vreodată îndrăgostită de tata?" Ea cosea la o haină. O clipă n-am putut înțelege privirea pe care mi-o zvârlise deodată. Era suferință, surpriză, ce era? Dar surpriza ei nu trăda suferință, ci parcă aș fi deschis o taină fără să-mi dau seama. Apoi privirea s-a stins. Tatăl tău și cu mine am fost oameni foarte ocupați, spuse cu un glas viu. Ne-am gândit mai mult la datoria noastră decât la sentimentele noastre. Întoarse repede apul și începu să coasă. Dar Andrew nu era omul care să poată fi schimbat prin dragoste sau sfat conjugal. Cam în același timp începuse un nou război. Continua firește războiul Noului Testament. În fiecare an la adunarea misionară raporta câte capitole noi fuseseră traduse, asculta cu blândețe protestele celorlalți, voturile prin care îi se interzicea să continue lucrul și era asigurat că nu îi se vor da bani pentru tipărire. Dar noul război îl ducea în legătură cu stabilirea unui centru pentru pregătirea clerului chinez, într-un cuvânt cu inaugurarea unui seminar teologic. Era o întreprindere prea mare ca să poată fi începută și purtată de un singur grup. Atunci mai multe secte protestante s-au hotărât să subscrie. Biserica la care aparținea Andrew fusese însărcinată să examineze propunerea. De la început Andrew a fost cucerit de această idee. Înființarea unui centru stabil pentru educarea șefilor bisericii chineze. Mintea lui alerga mult înainte, făcând planuri. S-a ridicat în picioare deodată gata să vorbească. Așa a început un lung război, continuat an de rândul, pentru că Andrew și alți câțiva convinseseră cu vorbele lor înflăcărate majoritatea conservatoare, dar repede s-a văzut că uniunea bisericilor nu e posibilă. Erau bunăoară metodiștii și episcopilor, despre care Andrew spunea sever.
Sunt gata să se unească cu oricine, cu condiția ca toți să devină metodiști. Baptiștii cereau ca clerul chinez să învețe doctrina inversiunii, iar episcopalienii cereau același lucru. De altfel, nimeni nu se aștepta ca episcopalienii să ajute într-un fel sau altul unirea bisericilor. Și cele mai cumplite dintre toate erau sectele colorate de modernism. Repede s-a înțeles că unirea cu celelalte biserici este imposibilă și atunci a început războiul. Dar an după an, la adunările misiunii, Andrew, având generații întregi de strămoși prezbiterieni, calviniști, adepți ai a doua venire a lui Hristos, a luptat pentru unire. Nu sunt pentru modernism, proclama el când era învinovățit, niciodată. Dar singurul mijloc de a schimba un lucru este să rămâi acolo și să-l schimbi din lăutru. Nu poți dobândi nimic dacă dai brânci celorlalți și pleci de unul singur. A fost un război lung cu enorme pierderi care a durat peste 20 de ani. Spun cu enorme pierderi pentru că biserica lui s-a retras în cele din urmă din Uniune. Aveau toți sângele secesioniștilor din statele de sud, dar Andrew n-a renunțat. După ce majoritatea a votat retragerea, Andrew a continuat să lupte, închinându-și ultimii ani ai vieții lui acestei probleme. Cum mărturisea mai sus, majoritatea n-a însemnat niciodată nimic pentru Andrew și a cheltuit viața ca o minoritate stăpânitoare de unul singur. În acești 8 triumfători ani care au urmat revoltei boxerilor, Andrew a văzut cum se întinde și se stabilește roada muncii sale pe un vast teritoriu. Listele sale de convertiți se ridicau cu sutele în fiecare an. Traducerea Noului Testament o tipărea carte cu carte, așa cum le termina, și cele 4 evanghelii le adunat de timpuriu într-un volum. Din nou a fost criticat aspru. Era prea comun în stil, îi se spunea, pentru că și aici Andrew pășea înaintea timpului său. Înțelesese de mult că una din cauzele principale ale ignoranței și inculturii în China era faptul că limba cărților și limba poporului sunt două lucruri deosebite. Întocmai ca în vechea Anglie, unde aproape toată literatura este scrisă în latinește, limbă de care omul comun nu știa nimic. De aceea, Andrew, hotărându-se să folosească stilul popular în traducerea sa din grecește a Noului Testament, împlinea o extraordinară revoluție, anticipând cu 10 de ani pe acei revoluționari chinezi, care au creat ceea ce s-a numit renașterea chineză, pe exact același principiu, văzut atât de limpede de către Andrew. Dar ei erau prea patrioți ca să recunoască un precursor într-un alb și într-un creștin. Andrew se hotărâse așadar să nu folosească limba clasică chineză atât de iubită de bătrânii savanți, ci puternicul vernacular mandarin al poporului. Nu putea firește să scrie prea popular, din cauza propriilor sale instincte puriste, dar a ales un stil clar, concentrat și simplu, fără aluzii savante, corespunzând oarecum ediției mofa a Bibliei engleze. Puținii și bătrânii savanți chinezi care erau creștinați se plângeau că vernaculara nu are valoare literară și că Andrew a făcut o carte bună numai pentru oamenii simpli din popor. Andrew, savant și el, a zâmbit cu zâmbetul lui uscat și independent. Exact, le spunea. Când un om simplu din popor va învăța să citească puțin, are să înțeleagă ceva și din învățăturile lui Hristos. Și a continuat să traducă și să perfecționeze fiecare carte după ce o sfârși de tradus, plătindu-le cu economii de necrezut, ajungând chiar să cerșească. Nu era deloc mândru când era vorba de cerșit, pentru ca să-și poată continua opera, își împărțea pretutindeni cărțile, dar nu le dădea niciodată gratis, pentru că observase că orice bucată de hârtie tipărită era folosită de neobositele chinezoice ca să-și facă călcâi la pantofi. Așa că punea pe fiecare să plătească un penny sau 2 pentru mântuirea sufletului, dar el plătea mai mult decât toți la oaltă. În acei ani, copiii lui Andrew creșteau acasă. În urmă, după ce Andrew îmbătrânise și mai ales după moartea lui, se priveau toți încercând să-și-l amintească și nu izbuteau, și îl aminteau în anumite momente de bioactivitate, dar nu era nicio continuitate în amintirile lor. Zilele treceau fără el în acea casă liniștită și ocupată a misiunii. Venea acasă câteodată și până ce nu pleca, atmosfera nu părea firească. Copiii umblau în vârful picioarelor pentru că el era obosit. Îi aduceau papucii și cărțile,
O chemau pe Carrie, ascultau nedumeriți discuțiile uneori furtunoase în legătură cu opera sau cu vreun misionar nou venit. Un om cum se cade, dar nu prea strălucit, rezuma Andrew pentru sine la masa de seară. Vizitele lui Andrew acasă îl puneau fără voia lui într-o lumină nefavorabilă. Pentru că, fiind prea bună, Carrie nu îndrăznea să-și bată copiii, dar în același timp nu vroia să le compromită educația suprimând pedepsele. Așa că pedepsele majore erau rezervate pentru întoarcerea lui Andrew. El nu-și pierdea timpul cercetând cauzele. De fapt, nu erau decât 2 sau 3 lucruri care, în ochii lui Carrie, meritau să fie pedepsite cu bătaia și cel mai important din ele era minciuna. Andrew credea întotdeauna în hotărârea lui Carrie. În biroul lui ridica ochii din carte și îndrepta asupra micului mincinos, care tremura în fața lui. Du-te și adu-mi o nuia, spunea cu nesfârșită blândețe. După ce îi era adusă, îi cerceta lungimea și elasticitatea. Nu era nevoie să fie mare, dar nu trebuia în niciun caz să fie mică. Dă-ți jos pantalonii, spunea dacă era mulțumit învârtindu-se pe scaun. Nu te mișca, poruncea. Nu ne trecea prin cap să nu-l ascultăm sau să țipăm prea tare. Deși față de Carrie, cunoscându-i inima blândă, ne puteam fără rușine, încercând să o îmbunăm. Dar odată unul din copiii obraznici a lui Andrew a rupt în taină nuiaua în 12 bucăți și a prezentat-o așa. Andrew a lovit cu ea și a înțeles imediat că fusese păcălit. Oh, fiu! Exclamă. O strălucire de humor îi sticli o clipă în ochi. Dar se ridică, se duse în grădină și își tăie singur o nuia, o curăță de coajă și o subție astfel, ca să obțină o extremă eficiență. Dar stai, uneori, în ajunul Crăciunului sau vreo onomastică, Andrew juca crochinor cu noi. Nu ne amintim să fi jucat un alt joc împreună. Carrie ne-a învățat șahul care îi plăcea și ne recomanda autori pentru educația noastră. Dar într-un an, în lăzile lui Montgomery Ward se afla o cutie de crochinor. Și în unele seri juca și Andrew. Îi plăcea imens, iar când juca uita orice altceva. Avea un deget arătător lung și extrem de puternic. De asemenea, țintea cu mare precizie și zvârlea micile piese rotunde de lemn cu o înspăimântătoare forță în plasa în care trebuiau adunate. Ne ghemuiam cu toții când ochea și ne țineam răsuflarea, pentru că dacă una din acele piese se lovea de piedica de lemn, așezată în mijlocul mesei, sărea și ricoșa ca un glonte. Una din fetițele lui Andrew a păstrat multe zile o vânătăie dureroasă în coșul pieptului, unde fusese lovită de o bilă. Dar stai, în unele seri, după ce se terminau rugăciunile și plecau servitorii, Andrew ne citea cu glas tare tuturor, în timp ce Carrie cosea. Citea întotdeauna din Century Magazine, la care a fost abonat regulat mulți ani și pe care îl trimitea anual la Shanghai să fie legat. Avea rafturi întregi cu volumele revistei acesteia în raftul de jos al bibliotecii. Iar după altul, copiii lui scoteau pe neștiute câte un volum, rărind șirul ca să nu se cunoască locul gol, căci voiau cărți cu povești și Andrew nu aproba cărțile cu povești. Numai o singură dată a citit cu glas tare un roman, și asta pentru că văzuse la întâmplare primele pagini. Luase cartea să o cenzureze și, răsfoind-o, a izbucnit în râsul lui tăcut, citind una din fraze. Cartea era naufragiul doamnei Lex și a doamnei Aleșin. A început să întoarcă paginile și ne-am ținut iarăși răsuflarea, așteptând. Andrew a așezat-o pe masă fără să spună nimic, dar după cină a luat-o din nou. Cred că asta are să-ți placă, spuse către Carrie și a început să citească tare. Toți ne-am așezat să-l ascultăm. Am râs mult, dar niciunul dintre noi nu a râs mai mult ca Andrew. Ochii începeau să-i strălucească și vocea îi se înneca, fața îi se făcuse roșie. Încercă să continue, dar era prea veselă pentru el. A pus cartea jos ca să poată râde în voie și murmura mereu, "Oh, piu, oh, piu." A fost o zi tristă când s-a terminat cartea. Niciodată nu ne distraserăm atât de bine până atunci. N-am mai văzut cartea după aceea, dar pentru mine a rămas cea mai veselă carte din lume. Nici chiar Mark Twain nu era atât de amuzant. Carrie îl socotea pe Mark Twain puțin cam vulgar, iar Andrew descoperea în humorul lui anumite tendințe ireligioase. Dar doamna Lex și doamna Aleșin erau două femei bătrâne absurde și extrem de amuzante, și Andrew putea râde de ele fără să aibă sentimentul păcatului.
Amintindu-ne într-o zi întâmplarea aceasta, ne închipuiam ce om minunat ar fi fost și cât humor ar fi avut Andrew, dacă Dumnezeu nu i-ar fi prins sufletul și Calvin nu i-ar fi robit inima. 9. Că anii aceia roditori au fost cei mai fericiți ani ai lui Andrew, știu din propria sa mărturisire. Nici nu mi-am dat seama când au trecut 8 ani și iată că aveam din nou dreptul la concediu. Mai înainte, termenul de serviciu fusese 10 ani. Acum se scurtase la 8 ani. Un termen excesiv de scurt, socotea Andrew, pentru că de ce ar fi dorit un om să se odihnească după o muncă pe care o iubea? Nu ar fi acceptat concediul dacă una din fete nu s-ar fi dus la colegiu și dacă nu ar fi voit Carrie să o întovărășească. America era acum stranie și deosebită, iar copila nu era obișnuită decât cu acele sate liniștite chineze și cu dealurile. În afară de aceasta mai erau și rudele, așa că Andrew a renunțat la un an de muncă, mângâindu-se cu nădejdea că va obține bani pentru opera sa misionară și pentru tălmăcirea sa. Pentru copiii săi care l-au întovărășit, a fost o călătorie de pomină. Carrie hotărâse deodată că nu va mai străbate Pacificul, care o făcea să sufere sălbatic de rău de mare. Pe de altă parte, copiii trebuiau să vadă Europa, iar ea dorea să vadă Rusia. Așa că au flutit pe fluviul Yangtze până la Hankou, apoi au luat trenul spre nord și de acolo spre Siberia și apoi prin Rusia, să ajungă în Germania. Era un plan uluitor pentru că știau toți că Andrew nu e bun de nimic când e vorba de cumpărat bilete. Putea conduce eforturile a sute de biserici și școli, avea grijă de mii de suflete, dar complicațiile cumpărării câtorva bilete îl încurcau. Toată călătoria a fost o serie de catastrofe mai mari sau mai mici. Copiii lui își amintesc mai puțin de Rusia decât își amintesc de el, așa cum sta pircit într-un mic compartiment, neavând nicăieri unde să-și pună picioarele. El, care avea nevoie de spațiu și singurătate, era lipsit acum de amândouă. Nu se afla nici măcar un spălător și trebuia să ne spălăm pe rând într-un mic righean smălțuit pe care îl luasem cu noi. Apa era puțină și se găsea numai în gâri, iar atunci trebuia să alegi repede pe o cană și să o cumperi. Într-o dimineață nefericită, cel mai mic dintre copiii lui Andrew a uitat să golească ligheanul după ce s-a spălat și Andrew, întotdeauna absent, s-a așezat în el și și-a stricat singura sa pereche de pantaloni. Nu-și revenise bine din această întâmplare când a luat o cană cu apă și, având nevoie de cană, a vrut să zvârle apa pe fereastră. Era însă prea miop ca să vadă că geamul era lăsat, așa că apa s-a întors cu putere în dărât, udându-i în întregime obrazul. Carrie început să râdă. Era prea mult pentru el. S-a așezat jos. Nu e nimic de râs, spuse sever și a rămas tot restul zilei cu ochii pe fereastră, privind monotonul peisaj rusesc, murmurând. Nu e nimic de văzut în țara asta, nu e nimic interesant. Obiceiul rușilor de a se săruta călduros îl deprima. Se uita cum se întâmpină țăranii murdari și bărboși, cu sărutări zgomotoase și se putremura. Asta e mai rău decât o țară păgână, spunea el. În urmă a devenit și mai furios. Când ne opream în diferite orașe pentru câteva zile, el se ducea invariabil la biserici și stătea acolo ceasuri întregi, privind cetele de oameni, cei mai mulți dintre ei săraci, zdrențăroși, ticăloși, și alți câțiva foarte bogați. Îi privea cum toți, săraci și bogați, se pleacă să sărute relipele, o bucată de veșmânt, de os sau de piele a vreunui sfânt mort. Destul de curios, Andrew nu simțea nici milă, nici răspundere pentru aceste suflete. Au Biblie, spunea, și ar putea să afle adevărul dacă ar vrea, dar e mai ușor să trăiești în păcat și apoi să te duci să-ți mormăi un popă, să săruți un os și să numești asta mântuire. Așa că am fost mulțumiți când am ajuns în Germania. Și cu toate acestea, chiar în cea dintâi zi la Berlin, am asistat la un spectacol pe care nu-l mai văzusem înainte. Andrew gata să se bată cu un hamal. Omul era un neamț enorm, gras, puternic și pocni insultător din degete sub nasul lui Andrew, în gară, față de atâția oameni, pentru că socotise nemulțumitor bacșișul pe care îl primise. Andrew, care socotea că a pocni din degete este un lucru drăcesc, își strânse pumnul și îl repezi în fața hamalului. Eram atât de uluiți încât nu ne venea a crede că a făcut asta Andrew. Carrie a început să țipe și îi prinse brațul, apoi căută în pungă câțiva gologani să îmbrânzească mânia teutonului, care se pornise cu o seamă de blesteme guturale. L-am dus în grabă pe Andrew la hotel, având grijă să căutăm pe cel mai blând dintre hamalii care apăruseră să ne transporte bagajele.
Andrew arăta mai puțin sfânt ca niciodată și mărturisea mergând opinia asupra rasei albe, care în acel moment se afla pe cea mai joasă treaptă. De fapt, cred că acest incident a contribuit mai mult decât orice altceva să așeze pe Andrew în timpul războiului mondial împotriva germanilor și să-l facă să creadă toate poveștile cu atrocități care circulau pe atunci. Tipul acela, murmura el ani după aceea, germanii sunt în stare de orice. Și spunea lucrul acesta în pofida descendenței sale germanice și în pofida inocentei trufii, pe care a avut-o întotdeauna pentru adânca sa cunoașterea limbii germane. Cum arăta Andrew în America, își va aminti întotdeauna una din fiicele sale. Ea stătea ca o timidă nou-venită printre celelalte nou-venite în capela unui colegiu, așteptând cu oarecare neliniște. Andrew fusese rugat să slujească vecernia și fata, care își făcuse câteva prietene, cele dintâi prietene din rasa ei, era neliniștită. Nu cumva impresiile pe care le va lăsa Andrew să nu fie excelente. L-a privit pe Andrew cu oarecare sfială, așa cum a intrat, liniștit ca întotdeauna, înapoi a președintelui. Nu era om să se miște cu mai multă demnitate înainte de slujba religioasă pe care se pregătea să o facă. L-am privit toți și fiica lui a văzut astfel o figură foarte înaltă, puțin adusă de umeri, capul nobil purtat cu autentică mândrie, profilul său mare proiectat înainte. Dar de-abia atunci i-a văzut că avea aceeași bechere lingotă roasă și învechită și înțelese scena care avusese loc, fără îndoială înainte de a o îmbrăca. Carrie îi spusese, Andrew, n-ai să te duci să predici la colegiu în haina aceasta veche. Veche, dar nu e deloc veche. E o haină foarte bună, în orice caz destul de bună pentru un predicator. Andrew. Ochii lui Carrie continuau să-i vorbească fixați asupra ei. El îi evită încurcat privirile. Un predicator n-ar trebui să fie bine îmbrăcat, murmură Andrew. Dar ochii ei, fixându-l pe încăpățânare, continuau să-i vorbească. Ani de zile te-am rugat și am așteptat să-ți faci o redingotă nouă, vorbi Carrie cu un glas primejdios de blând. De ce să-mi fac alta nouă, întrebă Andrew, este foarte bună și asta pe care o am. Se auziră șoapte lângă fiica lui în capelă, o voce de fată vorbi cu un accent dulce, inocent, din sud. Pare un pisăloc fără pereche. A fost o clipă amară și apoi cu buzele uscate fata lui Andrew șopti, e tatăl meu. A urmat o tăcere înspăimântătoare. O, iartă-mă, te rog, șopti vocea cea blândă. Nu face nimic, răspunse sever fata lui Andrew. Este cu adevărat pisălog și rămase acolo suferind, în timp ce Andrew își continua lunga lui predică. De fapt, nici nu știa ce să spună despre el. Nu semăna cu nicio specie de tată. Era un mare misionar, un suflet cutezător în toate, dar nu avea nimic de părinte în el. Trebuia privit și judecat nu ca un tată, ci ca un bărbat. Copiii lui erau numai niște accidente. Alminter, cum să explici întâmplarea aceea uluitoare, când descoperind, spre marea lui oroare, postul minim al educației într-un colegiu, se hotărâ să nu-și traducă Noul Testament și scrise atunci unui cunoscut al său bogat, întrebându-l dacă nu vrea să suporte cheltuielile educației unui tânăr misionar. Carrie, deschizând în lipsa lui scrisoarea, care cuprindea un refuz politicos, în care stăruia însă uluirea bogătașului față de asemenea cerere, aproape că își ieși din fire de mâhnire și mărturisi insulta aceasta fetei, a cărei educație înspăimântase pe Andrew. Fata simți jignirea în toată ființa, parcă ar fi fost vândută în robie. Salonul acela urât al colegiului, unde se aflau atunci Carrie și cu ea, a rămas pentru totdeauna înfrântat în amintirea ei. De afară veneau glasuri de fete, tinere americane, care nu se născuseră în sclavia în care, inconștient, Andrew își ținea copiii. Niciuna din aceste tinere fete nu știa ce înseamnă să nu fii nimic, în comparație cu o cauză, cu o operă, cum crezi. Nu e nevoie să-și bată capul cu mine, spuse înăbușită de mâhnire și orgoliu. Pot să am grijă singură de mine. Am să părăsesc colegiul chiar astăzi și am să-mi găsesc de lucru într-un magazin de mărunțișuri. Am să-mi câștig singură viața. Nu va fi silit să îmi mai dea nici măcar pentru mâncare. Nu lua așa, se ruga Carrie cu lacrimi în ochi. N-ar fi trebuit să-ți spun. El n-a vrut să te mâhnească, știi că nu e ca toți oamenii. Andrew e ca cineva care nu se poate trezi dintr-un vis. Da, așa era. Andrew trăia necontenit într-un vis. Era un suflet posedat pentru care viața și inima omenească nu avea nicio importanță. Nu a trăit niciodată pe pământ. Fata înțelegea ce vrea să spună Carrie. Nu a reproșat nimic lui Andrew,
dar s-a simțit orfană. În anii care au urmat s-a apropiat mai mult de el, atât de aproape cât se poate apropia omul, și a izbutit să-l înțeleagă și să-l prețuiască, să afle de ce era așa cum era, în același timp mare și mărunt. Dar toată cunoașterea celor ani din urmă nu a putut șterge dezamăgirea acelui ceas. Copiii lui Andrew au fost dezamăgiți de tot ce nu au avut ei niciodată, de ceea ce nu le-a putut da el, pentru că se dăduse în întregime lui Dumnezeu. Când s-a înapoiat, Andrew a găsit o nouă chină. În timpul acestor ani și de prea mare liniște, de un prea ușor triumf al lui Dumnezeu, se întâmplase ceva. Era o răsmerită adâncă, o revoluție care venea din sud, folosind calea cea mai ușoară pentru orice revoluție, antagonismul față de străini și izbucnirea violentă a naționalismului. Andrew, Carrie și copilul lor cel mai mic abia ajunseseră în bungaloul misiunii, când falsa pace de 11 ani se sfărâmă și Sun Yat-sen, cu partidul său, răsturnă imperiul. Asta e altă poveste, adesea povestită și aparținând astăzi istoriei. Evenimentele care au urmat i-au predat o bună parte din semnificație. Dar Andrew pe atunci a privit-o cu entuziasm. Era atât de dezgustat de corupția funcționarilor chinezi cu care avusese adesea de a face, încât ar fi primit bucuros orice forță, chiar un cutremur de pământ, care ar fi dus la pieirea lor. Așa că atunci, când bătrânii și nepăsătorii viceregi, mandarini și magistrați, toți fumători de opium, au început să se ascundă, Andrew a trecut pe față de partea revoluționarilor. Îndeosebi era încântat de moartea împărătesei douaniere. Nu vedea nici dramă, nici frumusețe în figura aceea bătrână și splendidă. Pentru el era cea mai oribilă și nefirească dintre toate creaturile. O femeie stăpânitoare. Nu ținea în mare cinste nici măcar pe regina Elisabeta. De fapt, nu putea avea nicio părere bună despre o națiune care accepta o regină stăpânitoare. Numea pe împărăteasa douanieră Isabel și povestea cu adevărată încântare sfârșitul acestei regine, zvârlită din vârful turnului cel mai înalt ca să o sfârșie crimii. Andrew ar fi stat acolo foarte mulțumit și ar fi privit-o ca pe o judecată dreaptă. Dacă ar fi fost născut cu o generație mai devreme, ar fi ars vrăjitoarele pe rug. Era un adânc și inconștient antagonism sexual în el, înrădăcinat în cine știe ce experiențe din copilărie și dospit. Mărturisesc asta cu părere de rău, de prezența lui Carrie, mintea aceea iute și înfățărată, pe care n-a putut-o niciodată înțelege, dar împotriva căreia s-a luptat ca să se păstreze întreg pentru sine. Pentru că el nu putea suporta un om sau o femeie mai deșteaptă decât el. Iar în plus, Sfântul Apostol îi justifica atitudinea aceasta. Așa că s-a aliat cu Revoluția Tinerilor, pentru că era o revoluție a tinerilor și Andrew s-a simțit întotdeauna atras de tineret. Aproba cu entuziasm orice măsură pe care o luau ei, chiar acele legi noi, prin care obligau prin forță tăierea cozilor. Lui Andrew îi plăceau măsurile brutale. Un lucru e drept sau nedrept și dacă e drept, ai dreptul să-l impui. A fost puțin uluit, aflând că, deși Sun Yat-sen era creștin, stăpânea în Revoluție un sentiment puternic anticreștin. Dar Andrew avea o credință oarbă în triumful lui Dumnezeu. Neghină de grâu, spunea, Dumnezeu are să le smulgă și le va zvârli în foc. Așa că și-a reînceput lungile sale călătorii cu calul și vaporașul. Creștinul păstrase bisericile cu multă grijă, muncind cu acea forță întunecată care uneori te apăsa, neștiind dacă era bună sau rea. El fusese atât de mult cu Andrew și îl iubea atât de mult încât împrumutase fără să-și dea seama multe din gesturile lui Andrew și felul lui de a vorbi și predica. Dacă închideai ochii și ascultai când predicau sau se rugau, ți-ar fi venit greu să spui care era din doi. Dar nu era revoluționar. El nu avea optimismul lui Andrew și credința nevinovată în toți oamenii care mărturiseau că vor să facă numai bine. Tăcea în public, dar în multe feluri încerca să-l constrângă pe Andrew. Să așteptăm 20 de ani și vom vedea, îi spunea, 20 de ani pentru o probă. După ce au trecut ani și generoșii, dezinteresații revoluționari se aflau de mult înscăunați la putere și acceptaseră toată vechea corupție oficială și alte câteva păcate occidentale pe lângă acestea. Era încântat. Niciun domnitor nu e bun, spunea. Nu s-a auzit despre un bărbat care să stăpânească pe alții și care să fie bun. Nici în trecut, nici acum. Dar Andrew nu putea crede altceva despre tineri decât bine și întâmpina cu bucurie orice schimbare.
De fapt, avea o dragoste copilărească pentru tot ce era nou, socotind întotdeauna că trebuie să fie mai bun decât ceea ce era vechi. Numai atunci când a fost pus la zid și bătut cu pietre de către tinerii revoluționari și apoi zbârlit afară din oraș, pentru că predica o religie străină și era un cetățean al unei puteri imperialiste străine, numai atunci a trebuit să recunoască defectele Revoluției. Imperialism. Auzea pentru prima oară cuvântul acesta, dar abia să-l audă tot mai des în anii care au urmat. Niciodată n-a înțeles prea bine ce înseamnă. Este unul din cuvintele acelea pe care le întrebuințează lumea, spunea în felul lui imperialist și cu asta punea capăt discuției. Opera lui continua cu dificultăți din ce în ce mai mari. Își lărgise de mult teritoriul, așa că murgul său alb, care înlocuise la un moment dat măgarul, începea să îmbătrânească și nu mai prididea la treburi. Calea ferată construită de curând în direcția Shanghai atingea o parte din câmpul său, dar o vastă arie rămânea accesibilă numai cu vaporul. Ani de zile, Andrew a purtat războaie cu barcagii, încercând să închirieze o mică luntre care să-l poarte pe canalele interioare ale regiunii. Luntrașii și marinarii chinezi sunt fără îndoială din aceeași stofă ca și pirații. Nu e unul care să nu se fi născut cu o inimă de pirat. De multe ori, Andrew era silit să amâne plecarea într-o călătorie pe canal, pentru că proprietarul corăbii cerea mai mult decât se învoise. Așa că Andrew s-a gândit că ar fi mai bine să-și cumpere o barcă, mai ales că se întâmpla să aibă și bani pentru asta. Cineva din America îi trimisese banii aceștia ca să clădească o capelă în amintirea soției sale decedate, dar Andrew se hotărâ că ar fi mai de folos lui Dumnezeu dacă ar cumpăra din acești bani o corabie. Nu s-a gândit că s-ar putea ca donatorul să nu dorească o corabie în amintirea soției sale. Și potrivit obiceiului său, Andrew, socotind că lucrul pe care îl face este bun, s-a apucat îndată să-l facă. Numai după ce corabia a fost gata, a scris donatorului, spunându-i că în loc de capelă construise o corabie. Andrew nu s-a gândit deloc la consecințe. Omul a fost cuprins de furie. Se pare că soția lui suferise întotdeauna de rău de mare și îndeosebi nu putea suferi corăbile. Donatorul refuză barca și ceru să îi se înapoieze pe loc banii. Andrew era uluit de atâta lipsă de judecată. Împături scrisoarea și observă cu un glas de totală liniște. Cum poate cere înapoi niște bani pe care știe sigur că i-am cheltuit? De altfel i-am spus foarte limpede că o corabie nu este de un mai mare folos decât o capelă. Cu nesfârșită demnitate adăugă. N-am să-l iau în seamă. Era poate vorba lui cea mai frecventă atunci când nu-i convenea un om sau o situație. Dar donatorul era un om bogat, obișnuit să-și impună voința, care considera pe Andrew drept ceva mai mult decât un servitor al său, dar nu mult prea mult. Misionari, ce sunt ei oare? Slujitorii bisericii și, în fapt, el stăpânea biserica pentru că îi dădea atât de mulți bani. S-a plâns deci cu furie comitetului misiunii în care lucra Andrew, iar comitetul scuise cu severitate lui Andrew. Comitetul acesta era din întâmplare tocmai organizația care îl intimida oarecum pe Andrew, pentru că îi putea suprima atât salariile cât și fondurile, și el nu prea distingea bine între ele. El folosea banii de oriunde ar fi fost, pentru că îi întrebuința pentru opera sa. Nici Kerry nu se atingea de ei. Andrew nu credea în carnete de cecuri la îndemâna femeilor și gândul că ar putea și el și Kerry să ridice bani de la bancă îl îngrozea. Cum, să poți lua bani și eu să nu pot ști ce sumă îmi rămâne?" exclamă el odată consternat, când Kerry a sugerat că ar fi mai bine să aibă și ea un carnet de cecuri propriu. Eu niciodată nu știu ce sumă îmi rămâne," a răspuns Kerry. Trebuie să gătesc pentru tine și să îmbrac o casă întreagă și nu știu pe ce bani pot conta." A fost un conflict lung între ei, care de altfel a durat viața întreagă. Andrew nu putea crede că hrana și hainele costă ceva. Oricum, opera venea în primul rând. Kerry realiza adevărate miracole din câțiva gologani, dar el n-a știut miracolele acestea. Ea spunea odată clipind din ochi și suspinând. Andrew ar fi trebuit să ia pe văduva aceea din Biblie, care avea un sac cu făină și un urcior cu un belen, și niciunul din ele nu se mai goleau. De când a auzit Andrew, de văduva asta nu mai mulțumește nimic din tot ce fac ei. Dar el se purta mai aspru cu el însuși decât cu oricare altul. Nimeni nu mânca mai frugal și nu se îmbrăca mai sărăcăcios decât el pentru slava lui Dumnezeu. Oricum, războiul a durat 40 de ani între ei și deodată, fără vreun motiv aparent,
Andrew a cedat într-o bună zi și i-a dat un carnet de cecuri. Carrie, la acea dată, nu avea nevoie de el. Copiii crescuseră mari și dorințele ei se stinseseră. Totuși, de dragul biruinței, luă carnetul, semnă un cec sau două și apoi îl puse bine. Dar era o mângâiere pentru ea. În sfârșit putea semna un cec dacă așa i-ar fi fost dorința. Cererea comitetului misiunii sale de a semna de $1000 trimiși pentru ridicarea unei capele și cheltuiți cu construirea unei bărci era oarecum înspăimântătoare chiar pentru Andrew, pentru că el era pur și simplu o catastrofă. I-ai reproșat toată întâmplarea asta văzându-și deja copiii pe drumuri, într-o țară străină, unde oamenii deveneau din zi în zi mai puțin prietenoși. Dacă n-ai fi atât de încăpățânat, spunea ea lamentându-se desnădăjduită, dar un Andrew neîncăpățânat n-ar mai fi fost Andrew. Și un asemenea reproș era întotdeauna un stimulent pentru hotărârile lui. Știu eu ce fac, vorbi cu severitate. Din nefericire pentru propria sa autoritate, membrul care scrisese scrisoarea fusese destul de prost ca să adauge, socotind că amănuntul îl va intimida pe Andrew. Mr. Shipley este unul dintre cei mai bogați donatori ai noștri și ar fi o nebunie să-l ofensăm sub orice chip. O lumină înghețată licări în ochii lui Andrew când citi rândurile acestea. Așadar, el trebuie să asculte de un om pur și simplu pentru că era bogat. Un om bogat a nevoie va intra în împărăția cerurilor și cu toate acestea, el, Andrew, trebuia să-l asculte pe el înainte de a asculta pe Dumnezeu. Se așeză la birou și cu mânia și disprețul acesta proaspăt scrise una din scrisorile pe care copiii săi le numeau scrisori ale atotputernicii lui Dumnezeu, întrebând comitetul în fraze simple, scurte, dacă într-adevăr înțelege să-și plece capul în fața lui Mamon și în ce măsură se mai socotesc drept supraveghetori ai operei lui Dumnezeu. În ceea ce îl privește, el nu va asculta de niciun om bogat și nici de ei, ci numai de Dumnezeu. Corabia era construită și el are să o folosească. N-a mai auzit de atunci nimic nici despre bogătași, nici despre comitet și a folosit barca fericit și triumfători ani de-a rândul, până ce a ajuns prea bătrân ca să mai poată călători cu ea. După ce au trecut primele succese ale Revoluției, a început să se observe că schimbările pe care le adusese ea nu erau fundamentale. Sun Yat-sen, care trăise atât de mult în străinătate încât ajunsese aproape un străin în propria lui țară, a făcut o adâncă greșeală în obiectul Revoluției sale. Observând cum stau lucrurile în țările occidentale, a socotit că o bună administrație centrală va putea realiza toate schimbările pe care le dorea el în China și că cea dintâi și cea mai importantă treaptă era să schimbe forma administrației. El asta a făcut și tot asta a rămas lucrul cel mai important pe care l-a făcut. Dar el n-a înțeles că administrația și guvernarea centrală nu este și n-a fost vreodată atât de importantă pentru China, cât este pentru alte țări. Viața poporului, viețile și regulile vieților n-au avut niciodată rădăcinile în administrația centrală, ci în ei înșiși, în viața lor de familie și de grup. A răsturna guvernul central și a schimba forma era un lucru fără mare importanță pentru popor. Poporul chinez, spre deosebire de Anglia, Statele Unite sau Franța, nu și-a creat încet, bucată cu bucată de-a lungul secolelor, propria lui formă de administrație și guvern central. Asemenea, guverne au fost la început stabilite în China de către cuceritori, fie aceștia generali indigeni sau șefii de hotare străine, care au fundat un fel de suzeranitate. Poporul nu era guvernat de ei în sensul în care alte regimuri guvernează prin forță sau legi făcute și respectate. Viața poporului continua să se desfășoare așadar în același fel străvechi fundamental, pentru că regimul real și local nu se schimbase. Puterile străine s-au grăbit să prezinte cereri și tratate de protecție pentru cetățenilor. Noul și slabul guvern revoluționar, fără experiență și intrând ușor în panică, nu a îndrăznit să-și ridice atât de repede dușmanii. După câțiva ani, Andrew a putut, deci, să activeze cu același curaj și aceeași siguranță ca și mai înainte, predicând oriunde voia, și pentru că era străin, era liber să facă ce vrea. Din nou, activitatea lui înflorea. Nimănui dintre noi nu-i trecea prin minte că Andrew ar putea vreodată să îmbătrânească. Trupul lui a fost întotdeauna același, uscat ca bradul cu pielea bronzată întunecat. Nu s-a îngrășat niciodată nici măcar cu o jumătate de kilogram și vesta îi stătea lipită de corp ca în străinătate.
N-a fost, desigur, vreun alt sfânt care să-și stăpânească trupul ca el. Oriunde s-ar fi aflat, într-un loc oricât de penibil, programul său rămânea neschimbat. O baie rece la deșteptare și se deștepta întotdeauna la 5:30 dimineața. De la 6 la 7 se ruga și medita. La 7 la breakfastul, întotdeauna același, incluzând o farfurie de polici din grâu chinezesc spălat, uscat la soare și pisat pe o piatră de moară. Începea să lucreze îndată după breakfast și continua până la prânz. Imediat după masă se apuca din nou de lucru și nu se întrerupea decât la 5, când se plimbă un ceas înainte de cină. Seara predica în vreo capelă sau citea dacă era liber. La 10 era un pat. Un program din cele mai simple. Chiar porțiile lui de mâncare erau egale și întotdeauna aceleași. Îi plăcea să mănânce când își îngăduia asta, dar era tot atât de rigid cu sine ca și cum ar fi fost propriul său medic. Niciunul dintre noi nu-și amintește să-l fi văzut uitând ceva sau repându-și vreo slăbiciune. Și trupul lui magnific a rămas un miracol de vigoare, ochii lui limpezi și vii și pielea lui, acolo unde nu era arsă de soare, tot atât de albă și de netelă ca un copil. Obrazul nu era torturat de zbârcituri. Nu a avut zbârcituri nici chiar când era foarte bătrân. Fruntea lui înaltă, netedă, a rămas liniștită, pielea de pe obraj fără cute. Avea mintea neturburată și sigură de sine. Era un suflet perfect fericit, trăind într-un trup puternic și supus. A umblat pretutindeni, întâmpinând fel de boli, fără să se îmbolnăvească. Dacă lua malaria, un praf de chinină îl refăcea pe loc, într-atât de repede răspundea trupului zdravăn. Și cu cât trecea timpul, părea că își clădește singur imunitatea și n-a mai avut malaria niciodată. De nenumărate ori a străbătut ținuturile înfometate, muncind la salvarea nenorociților și în timp ce alții au căzut bolnavi de tifos, el n-a avut nimic. A scăpat și de vărsată, deși s-a mirat singur de asta, pentru că ani de zile nu s-a gândit să se vaccineze. Uita mereu, spunea calm. Numai odată a fost grav bolnav în toată tinerețea și maturitatea lui și asta s-a întâmplat într-o zi fierbinte de iulie, la Shanghai, când a fost lovit de isolație. 6 săptămâni a zăcut inconștient, purtându-și bătăliile în visuri, războindu-se cu adversarii săi, misionari și mandalini, plănuind noi câmpuri de lucru, să lărgească, să răzbată mai în adânc, să atingă mai multe suflete. Asta a fost pasiunea lui necurmată în delir ca și în viață. Dar inconștient simțea că anii săi se apropie de sfârșit, pentru că în deceniul de după 50 de ani a muncit ca niciodată până atunci. Traducerea Noului Testament era sfârșită și revizuia ediție după ediție. Se afla în nenumărate comitete pentru că energia și cinstea lui erau admirate și folosite, chiar de către cei care îl urau. Nu prea fuseseră mulți ca el în această privință. A fi misionar înseamnă a trece o foarte serioasă probă de integritate, pentru că un misionar nu e controlat. El trăiește alături de câțiva egali, alți misionari și foarte mulți pe care îi socotea inferiorii săi indigeni, comitetul de care depinde se află la mii de mile de depărtare. Nu e nimeni care să vadă câte ceasuri lucrează, dacă e leneș sau lacom, și clima, absoluta securitatea salariului, numărul mare de servitori care nu te costă aproape nimic, toate acestea fac aldenia ușoară, iar tovarășilor albi nu le convine să reclame chiar dacă văd răul. Convertiții chinezi sunt paralizați pentru că nu știu unde și cui să se plângă. Pentru ei nu mai e nimeni altul peste misionar. Misionarii stau alături de Dumnezeu și de suprema autoritate, având dreptul să dea sau să suprime fondurile care înseamnă viața. De aceea, integritatea unui misionar trebuie să fie dincolo de oricărui alb și de cele mai multe ori era într-adevăr așa. Standard Oil sau British American Tobacco Company pot compara listele vânzătorilor și pot avea proba solidă a banilor primiți, dar chiar o listă de noi membri ai bisericii nu înseamnă nimic, cel puțin în China, unde darul limbilor e universal și puterea histionică destul de răspândită. Cel mai proaspăt convertit poate, după foarte puține repetiții, să se ridice în fața congregației și să facă o rugăciune atât de frumoasă și de purgătoare, atât de copioasă în experiență spirituală încât ar pismui orice episcop american. Misionarii sunt și ei oameni. Dumnezeu știe asta, o știu și chinezii. Fără îndoială că cei mai mulți luptă împotriva lenii, așa cum facem cu toții. Câțiva se lasă înfrânți, dar cei mai mulți continuă lupta. Andrew însă era o flacără de integritate.
Era imposibil să ți-l închipui zvârcolindu-se. Avea întotdeauna completa stăpânire de sine. Datoria era împlinită întocmai așa cum îi fusese cerută. Chiar dușmanii săi n-au pus vreodată la îndoială acea arzătoare integritate. În ceea ce privește pe chinezi, se încredeau în el ca niște copii. Dacă Andrew spunea un lucru, ei știau că așa se va întâmpla. El spunea, era o afirmație care își găsea crezare pretutindeni. Curios, dar era oare atât de curios? Faptul că chinezii îl iubeau și aveau încredere în el nu făcea pe misionari să-l iubească mai mult. Dar adevărul este că el ținea întotdeauna de partea chinezilor. El credea bună oară într-un timp când asta părea o nebunie că misionarii chinezi și americani ar trebui să aibă același drept de a hotărî planurile activității. Nu a împărtășit niciodată credința că albii trebuie să se susțină reciproc pentru a-și putea păstra autoritatea în fața chinezilor și asemenea idei ca ale lui pe atunci păreau erezii. Așa că gândul că ar putea îmbătrâni de-a binelea părea o absurditate. A nevoie îmi amintesc când a început să-și facă loc un asemenea gând. Își împlinea lungile sale călătorii, așa cum le făcuse până atunci, cercetând cererile de intrare în biserică, examinând programele școlare, ținând conferințe cu predicatori și institutori, străbătând distanțe de necrezut, cu piciorul sau călare, cu trenul sau vaporul. În ultimii ani întâmpina tot mai puține primejdii pentru că era bine cunoscut și iubit. Odată în munții Jiangsu a fost prins de bandiți și întreba cine era. Când i-au spus cine este, i-au înapoiat punga pe care i-o luaseră și l-au lăsat să meargă înainte. Am auzit de tine în multe locuri, au spus ei cu simplitate, faci multe lucruri bune. Andrew, văzându-i atât de bine dispuși, a mai rămas câtva timp ca să le spună povestea tâlharului care a fost răstignit alături de Hristos pe cruce și a fost primit în ceruri îndată ce s-a pocăit. Probabil că a predicat cam mult, pentru că unii din tâlhari mai tineri începură să-și pierdă răbdarea, dar bătrânul șef tâlhar strigă la ei. Andrew ne povesti asta cu un rânjet. Stați liniștiți. Nu vedeți că omul acesta se silește să vă ducă în cer prin evlavia lui, mântuind sufletele voastre? Trebuie să așteptăm să-și termine predica. Așa că i-a silit să rămână și Andrew a împărțit exemplare din broșurile evanghelice pe care le scrisese și s-a întors acasă triumfător, sigur că va întâlni câțiva din acești tâlhari în ceruri. Pentru că argumenta el, Dumnezeu îl trimisese să-i salveze. Nu ți-a fost frică?" îl întrebarăm. Mărturisi că a trecut printr-o clipă destul de penibilă, când unul dintre tinerii bandiți îi pusese cuțitul în pântec și începuse să îi răsucească. Dar firește că după aceea a fost foarte drăguț, adăugă. Au stat și au ascultat cu atâta simpatie, au fost cu adevărat drăguți în pofida meseriilor nefericite. Era ceva curios cu Andrew, uneori era atât de naiv încât părea prost, parcă n-ar fi înțeles cu adevărat situațiile în care se găsea. Era un prost al lui Dumnezeu însă. Când am început să ne gândim că trupul său incoruptibil și magnific are să se zdrobească totuși, cred că atunci când chinezii au început să ne spună, nu trebuie să se mai scoale atât de dimineață, să călătorească atât de departe și să muncească atât de mult. Convingeți-l să se odihnească și să mănânce ceva mai mult. Nu mai e tânăr. Nu mai e tânăr. L-am privit, părea același. Fluiera printre dinți, ori de câte ori venea vorba să-și modifice programul. Nu, n-are nevoie să-și ia o vacanță mai lungă. De ce să se ducă la răcoarea munților și să se odihnească în timp ce niciunul dintre colegii săi tineri nu-și poate îngădui asta? După o lungă și extrem de arzătoare vară petrecută singur, am observat oarecare oboseală pe care nu o avea înainte, o toropeală care nu putea fi cu niciun chip definită, pentru că muncea tot atât de mult ca și până atunci, dar nu mai muncea cu pofca dinainte. Uneori era atât de obosit, încât nici nu mai putea mânca. Într-o seară bună oară s-a întors acasă foarte târziu, pentru că luase un tren mult mai în urmă decât de obicei dintr-o stație mică. N-a dat totuși nicio explicație. S-a dus numai decât sus și a făcut baia, s-a bărbierit și s-a coborât pentru cină, arătând neobișnuit de bine în costumul său alb. Totuși ceva îl tulbura, simțea asta și când am insistat cu întrebările, ne-a răspuns rușinat și cu o uimire care ne-a emoționat. Nu înțeleg cum s-a putut întâmpla una ca asta. M-a furat somnul în tren și am dormit, trecând de gara în care trebuia să cobor. Când m-am deșteptat, trenul ajunsese la capătul liniei și era prea târziu pentru slujbă, așa că am avut doar timp să mă sui în tren și să viu acasă.
Era atât de nefirească adormirea aceasta a lui, încât am cercetat să vedem dacă nu cumva suferă de ceva mai grav. Dar părea că rămăsese același. O săptămână după aceea însă se întoarse acasă cu o ușoară paralizie. Ochiul stâng pe jumătate stins și colțul stâng al gurii răsucit. Asta era, într-adevăr, serios. Nu putea articula prea clar, dar am înțeles că petrecuse toată noaptea într-un vagon de culis ca să facă economie. Carrie era mâniată de neliniște. Economii, strigă, și cu tine ce faci? Ce folos îți aduce $1 dacă ai să mor din asta? Andrew o privea mut, umilită de starea lui. A fost adus doctorul, care a recomandat liniștea de urgență. Concediul lui Andrew trecuse de ani, de fapt el aproape uitase de concedii, iar Kelly hotărâse că nu mai trece niciodată oceanul. Dar cel mai tânăr dintre copii se pregătea acum să intre în colegiu și Kelly l-a convins pe Andrew să-l conducă în America, știind că dacă nu-l convinge să vadă că asta e o datorie a lui, el n-ar fi plecat sub niciun motiv, mai ales după ce fața ajunsese din nou normală după câteva zile de odihnă. Dar ea stărui și exact 40 de ani după ce Andrew își părăsise patria, se reînapoia într-o ultimă vizită. Se hotărâse de mult la asta, nu cumva se afuce moartea departe de China. Boala lui, cât de ușoară a fost ea, l-a făcut să înțeleagă că are totuși un trup muritor. Acceptă să se ducă în America, dar numai pentru câteva luni. Nu voia să se despartă mult de China, în care își petrecuse viața, unde își avea prietenii și unde mai ales își avea opera lui. Lucrul cel mai scump. Plecă foarte hotărât, stând în picioare pe coverta vasului, privind atent contururile cheiului din Shanghai, care se topeau ușor în zare. Am să mă întorc exact de azi în 4 luni, spuse. Își cumpărase deja biletul de întoarcere și îl prinsese cu un act de siguranță în ceea ce el numea colacul pentru holeră, o bucățică de flanelă pe care o purta pe piept zi și noapte. Nu izbuteam să înțelegem din scrisorile sale cum găsea de data aceasta America. Uneori ne dădea a înțelege că este o țară cu desăvârșire nouă, care nu mai are nimic de a face cu țara cunoscută de el și de Carrie, și pe care aproape o jumătate de veac o numiseră patrie. Carrie, citind frazele lui scurte, ridica ochii din scrisoare spunându-ne: Andrew este omul care poate vorbi cel mai puțin din lume, dar niciodată n-a vorbit atât de puțin despre ceva, așa cum face acum vorbind despre patrie, parcă nici n-ar merita să fie văzută. Când după 4 luni l-am întâlnit pe Andrew la Shanghai, arătând excelent, am strigat toți deodată: Cum e America? Nu ne-a spus nimic. Nu îndrăznesc să încep, spuse el cu oarecare seriozitate. Apoi adăugă: Erau lucruri pe care nu îndrăznesc să le aștept pe hârtie. Ce lucruri? Întrebă repede Carrie. Fel de lucruri, răspunse. Firimitură cu firimitură i-am spus faptele cele mai izbitoare ale unei teribile Americi post-belice. Toată lumea era beată, repeta asta de nenumărate ori. Andrew nu era un antialcoolic absolut, amintindu-și că Sfântul Pavel sfătuise pe Tomotei să bea puțin vin pentru durerile sale de stomac. Și spunea adesea pe gânduri că trebuie să aibă vreo semnificație faptul că toate rasele de pe pământ au câte un fel de băutură alcoolică. Dar Carrie se împotrivea din răsputeri când îl auzea spunând asta. Ea avea motivele sale să nu poată suferi alcoolul. Pe de altă parte, nimic nu o scotea din fire mai mult decât citatele din Sfântul Pavel. Ascultam solemn, în timp ce Andrew ne povestea acum și cât se bea și se fumează în America, chiar de către femei. Femeile sunt și mai rău, spuse cu precauție, adăugând după o scurtă pauză cu neîncredere. Nici nu știu cum aș putea vorbi despre femeile din America. Ce vrei să spui? Întrebă Carrie cu severitate. El șovăi pentru că rămăsese cel mai timid bărbat din lume în ceea ce privește femeile. Felul cum se îmbracă acum, continuă. Așteptam cu toții să-și încheie fraza. Aproape că nu mai poartă rochie, șopti repede. Andrew, strigă Carrie. Așa e, spuse. Pe unde am fost, femeile aveau rochile deasupra genunchilor. Era îngrozitor. Nu-mi poți spune că surorile mele se îmbracă așa, exclamă Carrie. Ele nu, e adevărat, admise Andrew și apoi repetă cu un fel de întunecată plăcere stribită din amintiri. Da, oriunde am fost aveau rochile deasupra genunchilor. Îl priveam lung, amuțiți. Picioarele lor erau îngrozitoare, spunea amintindu-și, mari și grase, lungi și slabe.
Kelly nu mai putu să îndure, dar nu era absolută nevoie să le privești, spuse cu severitate. N-aveam ce face, răspuse Andrew simplu. Întâlneam picioare pretutindeni. Am tăcut cu toții, zdrobiți la gândul unei Americi ruinate. Tot Kelly ne-a chemat la realitate. S-a ridicat scăpărătoare. Oricum, deocamdată suntem cu toții la oaltă sănătoși, spuse. Dar ne lăsă impresia că se aflase la un deget de o mare primejdie. Am auzit în urmă de la rude câmpeie despre vizita lui Andrew în America. Am înțeles că se exprima foarte liber în orice mediu s-ar fi aflat. Andrew s-a purtat parcă n-ar fi știut că nu se găsește într-o țară păgână. Scria Christopher Metodistul. Așa am și fost, spunea Andrew sever, în paranteză citind scrisoarea. Ridică ochii spre noi. Krishnu predică cu destulă tărie, adăugă. L-am auzit, nu poți mântui sufletele cu discursuri delicate. Andrew arată foarte bine, scria sora sa Rebecca. E tot atât de încăpățânat ca înainte. Ce ai făcut la Becky? Îl întrebă Kerry. Era cea mai fierbinte zi de vară și ea ținea morțiși să pun redingota ca să predic, mărturisi Andrew precaut. Kerry îl privi mută. Fusese o lungă și aprigă discuție între ei asupra redingotei, înainte de a pleca în America și ea îi îndesase redingota în geamantan. După ce plecase, începând să pună la loc hainele de iarnă, găsi redingota în dulap, atârnând sub pardesiu. Kerry a fost copleșită de desnădejde, dar n-avea ce face. Are noroc că e în mijlocul Pacificului. Alminteri m-aș duce cu haina în mână până la el, declară scripindu-i ochii. Andrew își lăsă privirile să lunece în lături. Nu aș fi purtat-o chiar dacă aș fi avut-o cu mine, continuă el. Am pus un costum alb, așa cum fac aici când e prea cald, dar nimeni nu poartă haine albe în America, exclamă Kerry. Asta înseamnă că eram singurul om cu bun simț din toată națiunea, răspunse Andrew. Nu era nimic de făcut cu el. S-a întors după cele 4 luni de odihnă, simțindu-se mai puternic și mai tânăr ca niciodată. Planurile îi sticleau în ochi și se dovedeau în pasul lui viguros. Avea aproape 70 de ani și părea numai de 50. Părul îi era cărunt, dar des, iar mustața și sprâncenele sale stufoase rămăseseră tot atât de roșcovane, ochii săi tot atât de albaștri. A stat acasă numai o singură zi și apoi a plecat voios cu Ma, creștinul, urcându-se pe marele canal să-și inspecteze arile și să discute pe îndelete tot ce s-a întâmplat după plecarea lui. Ma, deși avea 20 de ani mai puțin decât Andrew, părea mai bătrân. În ultimii ani se îmbolnăvise de o tuberculoză cronică pulmonară, care l-a ținut de atunci slab de îi se vedeau oasele. Ochii se ardeau mai mult și îi se adânceau în orbite, iar părul lui negru părea mort și uscat. Avea mâinile de mort. Andrew îl îndopa cu lapte condensat și ouă crude și cu foarte multă rugăciune. În cele din urmă, boala părea că se oprește pe loc, deși Andrew observa cu regularitate, Ma n-are să o mai ducă încă o iarnă. Dar a trăit ani de zile după ce a murit Andrew, deși a tușit mereu. Altceva decât hrana și carnea îl ținea în viață. Privind înapoi și deasupra întregii vieți a lui Andrew, s-ar putea spune că inspecția aceasta a fost momentul culminant al existenței sale. Era ceasul când toată munca vieții lui își arătase roadele. O tânără care se organizase îndeajuns ca să se poată menține și conduce singură. Andrew crezuse întotdeauna, împotriva politicii celor mai mulți misionari, că creștinii chinezi ar trebui să aibă depline puteri de autoguvernare. Ei trebuiau liberați, spunea, de toate regulile și statutele misionarilor. Andrew mergea atât de departe, eretic cum era, încât spunea că formele de orânduire bisericească și dogmele feluritelor confesiuni occidentale nu se potriveau chinezilor, că ei trebuie să-și creeze forme și dogme potrivite sufletelor lor, ținând seama și având mereu în minte taina Sfintei Treimi. Asemenea idei îi făceau iubite de către chinezi și urât de cei misionari care aveau structură autocratică. Și aproape toți misionarii sunt autocrați. Toamna aceea, așadar, a însemnat punctul cel mai înalt al vieții sale. Misiunea mersese bine cât timp lipsise și el își petrecea lungile și strălucitoarele zile de toamnă, din zori până noaptea, supraveghindu-și arile. Știu că frumusețea peisajului îl lovi cu neobișnuită claritate, pentru că mult mai des ca înainte ne vorbea acum despre splendoarea secerișului pe câmpurile de orez. Fusese un an bun și în iarna aceea nu amenința foametea,
iar încrederea aducea pretutindeni voie bună. Lui Andrew nu-i plăcea să predice în fața oamenilor flămânzi, nu cumva unii din ei să-l asculte în nădejdea unui punct de orez decât a mântuirii. Și era o țară glorioasă. Yangtze, apă largă, aurie, o străbătea prin mijloc și se răspândea în sute de canale și râuri care hrăneau cele mai roditoare văi ale Chinei. Dincolo de văi erau colinele acoperite cu bambuși, unde vegheau de sute de ani templele îmbătrânite și preoții adormiți, zâmbeau prietenește când Andrew le spunea că zeii lor sunt falși. I s-a părut că e de datoria lui să le spună asta întotdeauna, nu brutal, ci cu o ușoară nuanță de humor. Arăta cu bastonul unul din vasele cu hrană așezate în fața unui zeu și remarca blând, bănuiesc care să mănânce astea când n-are să-l privească nimeni. Preotul rângea sau clătina din cap sau spunea liniștit. El vede și ea esența și nu se supără decât dacă noi, sărmani preoți, luăm substanța care a rămas și o mâncăm. Atunci Andrew început să-i vorbească despre adevăratul Dumnezeu și preotul îl asculta și murmura. Fiecare om își are zeul său și pentru fiecare zeul său este singurul adevărat. Sunt destui zei pentru noi toți, dar o asemenea toleranță nu se potrivea cu Andrew. Lui îi plăcea să citeze acel proverb chinez care spune că la gura iadului stau preoții ca ciorchinii. Prin văi și peste munți trec drumurile vechi pietruite, scobite de roțile carelor și bătătorite de pasul scurt al caravanelor de catâri. Lui Andrew i-au plăcut întotdeauna micii catâri cenușii de China. De fapt, el a iubit toate animalele, dar îndeosebi caii și catârii, iar acasă pisicile. Îi plăcea să vadă o pisică alături de camin. Când era bătrân, sta ceasuri întregi cu pisica întinsă pe genunchi, mângâind-o, și când era mai tânăr, își întârzia adesea plecările, pe care le aștepta cu atâta nerăbdare, ca să certe pe vreun vizitiu că spinarea catârului e rănită din pricina poverilor. El știa, o mărturisea, că în planul lui Dumnezeu nu se găsea loc pentru animale în ceruri și de aceea omul trebuie să aibă mare grijă de ele pe pământ, ca să le faci măcar aici o viață confortabilă, căci altă viață nu le mai aștepta. Oriunde se ducea, era bine primit și iubit. Era un lucru interesant să călătorești cu el, să vezi cât de cunoscut și iubit este, sute de leghe în șir. Bătrânul învățător s-a întors, își strigau oamenii din poartă în poartă. Bătrâne învățător, îl strigau oamenii și copiii de pe stradă, umblând după el spre marea plăcere a lui Andrew, urmându-l în capele și îngrămădindu-se în băncile din față, îndurând cu răbdare lungile lui predici, până când puteau intona un imn, care le plăcea întotdeauna și puteau cere un tablou biblic. Cercetau cu foarte multă atenție și plăcere chipul lui Hristos. Odată în mijlocul predicii, un copilaș chinez se ridică cu un asemenea chip în mână și întrerupse pe Andrew. Dar Iisus acesta pare un chinez, cu deosebire că are nasul prea mare. Nasul lui e ca nasul tău, dar pielea lui e ca a mea. Și Andrew, care n-ar fi tolerat nimic de felul acesta din partea copiilor săi, zâmbi și îl lămuri că, într-adevăr, Iisus Hristos ne-a fost un alb și după aceea își continuă predica. Avea o nesfârșită răbdare cu oamenii din popor de care se simțea legat. Oriunde mergea, în toamna aceea îi se păreau bisericile deosebit de înfloritoare. Membrii nu mai erau recrutați exclusiv din clasele cele mai sărace. Erau negustori bogați de mătase și ceai, proprietari de restaurante și prăvălii, care dădeau bucuroși bani pentru întreținerea bisericii. Cât vedea cu ochii, toate mergeau ca pe roate, slujbele se țineau regulat și bisericile erau tixite. Școlile de asemenea mergeau bine. Trecuseră timpurile când misionarii trebuiau să mituiască oamenii ca să-și trimită copiii la școlile creștine, dându-le totul gratuit, dându-le chiar hrană și haine. Se plăteau și taxe acum, când educația occidentală era la modă și chiar școlile guvernamentale erau reorganizate. Bătrânii clasici fuseseră înlocuiți cu științe și matematici și îndeosebi cu limba engleză. Toată lumea voia să învețe engleza. Dacă un băiat știa englezește, putea căpăta un post la Standard companii sau la compania de tutun, sau putea chiar să obțină o bursă din fondul datoriile boxerilor și să plece astfel să studieze în America. Copiii de la sate, cărora le plăceau cartea, începuseră să viseze America, întocmai cum părinților, visau să-și treacă examenele administrației imperiale și să devină mandarini.
Nu că Andrew ar fi încurajat pe un băiat să se ducă în America. Asta însemna ruina lui, spunea adesea. America, plină de automobile și cu oameni care nu se mai duc la biserică, nu mai e ce era odată. Văzuse undeva statistica morților din accidente de automobile în Statele Unite și niciodată nu le-a uitat de atunci. Îi plăcea să le citeze cu solemnitate când se vorbea despre progres și automobile. 30.000 de oameni pe an și majoritatea lor în iad, căci fără îndoială numai asemenea oameni conduc nebunește. Odată un copil obraznic observă, cu atât mai bine pentru că atunci rămân mai puține suflete de mântuit, la care el răspunse sever, n-aș vrea să văd nici măcar pe un baptist ducându-se în iad cu automobilul. Se gândea firește la misionarul cu un singur ochi. China era patria inimii sale, renunțase să se mai gândească la alte țări, știind că aici își va trăi viața și aici va muri. În toamna aceea călătorea pe drumuri, se oprea în târguri și orașe. Buna primire a oamenilor îi încălzea sufletul. Ei făcuseră un fel de sărbătoare de gală din această călătorie circulară a sa, bucurându-se că s-a reîntors sănătos. Împlinise 69 de ani, ceea ce făcea 70 de ani după socoteala chinezilor, care dau copilului un an la naștere și ei îi pregăteau banchete, îi oferau suluri de mătase aurită acoperite cu cuvinte de laudă și învăluite în prafure de satin roșu, pusute cu litere de catifea neagră, și în cele din urmă insignele înaltelor funcții onorifice. O imensă panoplie de mătase roșii înălțată pe un par. Era foarte încurcat și mulțumit totodată. S-a întors acasă triumfător cu toate aceste daruri. Carrie nu prea știa ce să facă în căsuța lor cu atâta mătase magnifică. În cele din urmă le-a pus pe toate într-o ladă în pod. Nu era loc pentru onorul și glorie în casa aceea, în care domnise jertfa de sine. Mai târziu lada a căzut în mâna soldaților revoluționari, care și-au împărțit mătasea între ei, sfârșind-o cu ghearele lor murdare și mărâind unul la altul, gata de ceartă. Andrew a fost încântat că a scăpat de ea, iar Carrie se afla înmormânt atunci. Era de fapt singura dintre noi care se afla într-adevăr în siguranță. Andrew s-a întors acasă după 3 luni, senin și fericit. Pusese întotdeauna fericit în viață. Rarele sale melancolii le trata prin muncă și avea întotdeauna de lucru. An de-a rândul trăise numai cu planul său mereu lărgit și la răstimpuri sufletul îi era răcorit de extaz, aflând că un alt suflet a găsit izvorul vieții și al rațiunii, care se afla firește în Dumnezeu. Nu e chip să explice extazul acela al lui Andrew. Singurul lucru pe care l-am văzut asemănător este extazul unui părinte privindu-și pentru întâia oară copilul. Era o tandrețe paternă în Andrew pentru orice suflet care venea la el să se boteze. Avea o privire, o bucurie în fața lui când ridica mâna să binecuvânteze sufletul noului născut, pe care copiii cărnii sale nu au întâlnit-o niciodată când îi privea pe ei. Copiii adevărați al lui Andrew nu erau cei ai sângelui, ci cei ai spiritului, și se simțea legat mistic de fiecare suflet pe care îl pregătise pentru mântuire. Prin asemenea extaze renaștea și se reînnoia el. Dar nici noi nu mai văzuserăm atât de exaltat ca în toamna aceea. Nu-i trecea prin minte că îmbătrânește sau că poate ajunge vreodată bătrân. Nu s-a privit niciodată în oglindă să-și vadă fața. Mrs. Pettigrew pusese capăt acestei cochetării cu mult timp în urmă. Părul îi încărunțise târziu și nu era încă alb. Fața-i rămăsese tot atât de rumenă și ochii tot atât de albaștri. Clocotea de tinerețe, zvârlindu-și glumele lui uscate, râzând cu râsul său tăcut, pentru că era fericit. Fericirea se măsura prin izbânda misiunii sale, prin dorința sufletelor de a se mântui, alminteri de ce ar fi dorit să devină membri ai bisericii, iar munca lui lodea și sute de suflete doreau să se mântuiască. La ce te gândești? L-am întrebat într-o duminică dimineața la breakfast, când își așezase ceașca și părea că ascultă ceva cu ochii aprinși, cu toată fața luminată. Mi-a venit deodată în gând astăzi, în mii de case, tineri și bătrâni, care până ieri adoraseră idolii, se pregăte să adore pe Dumnezeu și în sute de biserici și capele vin să se roage și să asculte. Era punctul cel mai înalt al vieții sale. 10. Puțin înainte de asta venise la stațiunea din care Andrew își făcuse căminul lui permanent, un misionar mai tânăr, apoi încă alți 2. De fapt, după ce atâția ani dorise să fie singur pe câmpul lui de lucru,
Andrew hotărâse că nu ar fi rău să aibă un tânăr sau doi lângă el. Îi plăceau tinerii și cu aceștia trei a avut întotdeauna un fel curios de a se putea, jumătate părintește, jumătate în glumă, relându-i prea în serios și necăjindu-i uneori cu greșelile lor de limbă chineză. Odată, de pildă, unul din ei, socotind că poate folosi o zi de sărbătoare păgânească pentru gloria lui Dumnezeu, a vârât-o în predica sa. Era ziua de naștere a zeului Fare sau Vahshen, cum numea poporul pe zeu, și tânărul misionar predică elocvent împotriva zeului, îndemnând poporul său să nu se mai închine lui. Dar intonă greșit cele două silabe și le transformă deci inconștient în altele două, însemnând mazăre. Oamenii le ascultau cu o solemnă uluire, neînțelegând de ce americanul acesta devenea atât de nervos, cerându-le să nu se închine la mazăre, la care ei nu se închinaseră niciodată, iar Andrew se desfăta cu râsul lui tăcut. Era un lucru prea amuzant ca să nu-l povestească, ba poate că l-a povestit ceva cam de prea multe ori. Și nu era o glumă ușor de suportat pentru un tânăr și mândru misionar. Apoi mai erau și altele. Andrew știa foarte multe lucruri și era un erudit recunoscut în limba chineză. Își petrecuse doar aproape întreaga sa viață în China. Era oarecum crud să râzi de un tânăr, dar Andrew nu se gândea la asta. Și apoi era încăpățânarea lui. Fusese obișnuit atâția ani să-și facă întotdeauna pe plac. Când cei trei tineri au votat împotriva lui la adunarea solemnă a stațiunii misionare, formată din 4 bărbați cu drept de vot și 4 femei fără drept de vot, Andrew a zâmbit. Cum? Tinerii aceștia care au încă la colțul buzelor cașul seminarului vor să învețe pe el ce să facă? Ei i-au amintit regulamentul misiunii privitor la majoritatea voturilor, dar Andrew plesni din buze, râse tăcut și continuă să facă ce-i plăcea. De fapt, Carrie a fost cea care a luptat pentru el. Carrie, cu inteligența ei franceză, care înțelesese că chiar și profeții complotează unul împotriva altuia. Spunea adesea tulburată, au să te arunce pe drumuri într-una din zilele acestea, Andrew, să vezi dacă nu o să fac așa. Oh, Piu, nu pot să fac nimic, răspundea el absent cu mintea la planurile lui. El nu știa de câte ori îl apărase Carrie în absența lui și cum îl stăpânise cu asculțimea limbii sale. Căci exista fără îndoială o dușmănie între bătrâni și tineri. Când s-a întors acasă, Andrew triumfător, în plinătatea tăriei și a succesului său, ei au venit într-o bună zi și i-au spus că s-a făcut un nou regulament al misiunii, în timp ce el lipsise. Ce fel de regulament? A întrebat Andrew. Știa că misiunea făcea mereu regulamente. Un om ar fi fost toată viața ocupat numai silindu-se să se țină la curent cu ele. A fost votată o nouă lege a scoaterii la pensie, spuse cel mai bătrân dintre cei trei. Pusese odată funcționar într-un magazin și Dumnezeu îl chemase de acolo și îl trimisese în China să mântuiască sufletele. Dar niciodată nu depășise sentimentele sale de inferioritate față de regulamente. Regulamentele veneau de sus, continuă cu solemnitate. Legea este că misionarii ies la pensie la vârsta de 70 de ani. Așteptau să înțeleagă Andrew. Așteptau acești tineri și drepți preoți în fața unui bătrân fiu al lui Dumnezeu, care crescuse aspru în muncă grea, în călătorii înfricoșătoare, trăind departe de orașe. Andrew nu era o figură de salon, cu toată distinția pe care o avea, cu toată seninătatea sa savantă și ținuta sa îngrijită. Niciodată nu-și bătuse capul cu lucrurile mărunte. Nimeni nu l-a văzut bună oară ridicând batista unei femei sau sculându-se de pe scaun ca să-i ofere locul. Iar ceea ce oamenii numeau tact, el disprețuia cumplit, socotindu-l subterfugiu și slăbiciune. I-a privit deci pe fiecare pe rând. Flăcăi necopți. Asta erau. Piu! Exclamă tare. Tocmai băgase de seamă că de fapt avea 70 de ani. Deveni foarte calm, chiar blând. Ce puteau înțelege tinerii aceștia? Erau atât de tineri. Sunt atâtea lucruri pe care el de-abia acum începe să le înțeleagă și de-abia acum e în stare să le îndeplinească. China este o țară în care bătrânețea aduce influență și beneficiu. Oamenii îl respectă pentru că e bătrân, adică pentru că este mai bătrân ca alții. Dar Carrie a fost aceea care a luptat. Carrie, cu limba ei ascuțită și repede, cu simțul său fierbinte al dreptății și temperamentul ei înflăcărat. Stătuse nevăzută în odaia învecinată.
Tinerii se temeau de ea și îi spuseseră lui Andrew la ușă că vor să-l vadă singur. N-am avut încredere nici din clipa când ne-am auzit spunând asta, exclamă ea povestindu-ne. Se ridicase trântind în grabă enorma ei cutie cu ace și gheme. Zile după aceea am găsit pretutindeni, nasturi și jurubițe pe sub mobile. Alergă în cealaltă odaie cu ochii de jăratec, cu părul electric. Știam cum trebuie să fi fost, nu o văzuse mare pe Carrie în luptă. Ce spuneți?" strigă. Nu-și controla tonul în asemenea împrejurări. Să ieșiți afară din casa mea. Nu e niciunul din voi vrednic să-i poarte ghetele lui vechi. Voi, iubitor de confort și de lene. El muncește mai vârtos decât oricare dintre voi și are 70 de ani, nu? Afară cu voi. Și afară au și fost. Atâta ne-a mărturisit că le-a spus. Și altele multe pe deasupra, adăugă Andrew uscat. Nu prea îi plăceau bătăliile lui Carrie. După toate celelalte e o femeie. Poți să am grijă de mine singur, îi spunea cu blândețe, dar ferm. Crezi că poți, dar nu poți, îi replica. Te-au doborât. Nu m-au doborât, răspunse. Conversațiile lor erau adesea alcătuite aproape în întregime din contradicții. Ba da, spuse ea. El se ridică brusc și ieși din odaie. Andrew nu are habar de ce sunt oamenii în realitate, spuse când se închise ușa. El plutește atât de sus cu planurile lui grandioase încât nici nu știe că se află în lume. Și se întâmplă că a fi creștin nu înseamnă întotdeauna a fi desăvârșit. Carrie era oarecum pesimistă în tot ceea ce privea firea omenească. Dar e adevărat că Andrew era nevinovat și orb. Andrew spunea că n-are să-și bată capul cu regulamentul pensionării. Nimeni nu-l putea scoate la pensie decât singur Dumnezeu când îl va chema la moarte. Îți pot suprima salariul și te pot goni afară din casa asta, îi spuse Carrie. N-au să o facă, răspunse liniștit și adăugă. Iar dacă o fac, se vor găsi destui chinezi care să ne dea adăpost și hrană. Și într-adevăr, chinezii erau salvat. Când au auzit de noul regulament, a urmat o consternare cum n-a fost alta. Bătrânul învățător, pentru că era bătrân. Dar în China bătrânii sunt onorați și sunt lăsați să-și spună cuvântul, iar nu îndepărtați din pricina vârstei lor, care le dă demnitate și semnificație. În fond, ce vor acești tineri americani? Ei erau obișnuiți cu bătrânul învățător și el îi înțelegea și nu voiau pe altul ca superior. Delegații de chinezi purtenitori, dar hotărâți, au apărut și au prezentat documente semnate de liste lungi de nume. În cele din urmă, Andrew a rămas nepensionat și mai triumfător ca niciodată. Privind înapoi, pot înțelege de ce acestor preoți tineri nu le plăcea prea mult o asemenea zarvă în jurul unui bătrân, ale cărui metode de lucru nu se mai potriveau cu ale lor. Nu era deloc plăcut să auzi că ei nu sunt iubiți și nici primiți atât de bine ca el, dar nu-și dădeau seama câți ani îi trebuiseră lui ca să cucerească dragostea aceasta, câtă persecuție îndurase, câți bolnavi nu vizitase, câți muribunzi nu veghease și cât de des nu ajutase un suflet care se zbătea în luptă. Nimeni dintre noi nu știam cât de des făcuse lucrurile acestea, pentru că nu spusese niciodată. Făceau parte pur și simplu din lucrul lui. Foarte mulți chinezi îl iubeau pentru că Andrew nu cunoștea culoarea de rasă în ceea ce priveau sufletele și pentru că lua adesea partea omului galben împotriva albului, lua partea convertitului singuratec, a predicatorului indigen prost plătit, împotriva preotului arogant, a misionarului cu aere de superioritate. Dar tinerii aceștia erau sinceri. Ei credeau că Andrew era un obstacol în activitatea lor, în dezvoltarea sănătoasă a bisericii. El primea membrii în biserică fără pregătirea și examinarea adecvată. Spuneau, vizitându-l din nou și mustrându-l necontenit. Primesc, prin autoritatea pe care ne-a dat-o singur Dumnezeu, orice suflet care mărturisește că se pocăiește și acceptă pe Iisus Hristos drept mântuitorul său. Le răspunse el cu privirea sa în altă parte. Dar nu era destul, răspundeau ei. De aceea se găsesc ipocriți chiar printre conducători. Predicatorii indigeni nu sunt cu toții sinceri. Poate cea mai mare parte din ei, din cauza prea marei toleranțe a lui Andrew, sunt vinovați de multe lucruri. Corupție, taxe, deturnarea de fonduri, concubinaj în taină. S-au așezat cei trei tineri prea drepți în fața lui Andrew și a lui Carrie și și-au expus motivele de acuzare. Pentru că de data aceasta Andrew și Carrie i-au lăsat să intre.
Andrew începu să se înspăimânte. Tinerii preoți stăteau în fața acestor doi bătrâni cu părul alb, căci părul lui Andrew albise parcă într-o săptămână, iar Kelly avea de mulți ani părul ca zăpada. Tinerii aveau tot felul de fapte și cifre, iar Andrew nu se pricepuse niciodată la cifre. El știa în linii mari câte suflete salvase, câte școli și biserici avea și câți bani putea cheltui. Dar tinerii aceștia știau tot despre câmpul lui. Îl străbătuseră în lung și în lat, cât timp fusese Andrew în America, cercetând, punând întrebări, luând note. Avuseseră iscoade în fiecare oraș și ele căutau pe dușmanii bisericii și se interesau de viața personală a celor în care Andrew avea nețărmurită încredere. Când învinovățiră însă pe Ma, cel mai de aproape prieten, Andrew se ridică de pe scaun tremurând. Acum știu că sunteți cu desăvârșire greșiți, bâlbâi el. Am mai multă încredere în Ma decât în voi, mai multă încredere chiar decât în mine. Ei zâmbiră. Poate că asta a fost greșeala dumneavoastră cea mai mare, prea v-ați încrezut în oricine. Tânărul mic și slab vorbi. Nu puteți să vă încredeți în chinezi. Andrew învie cu un urlet. De puține ori în viața lui își pierduse blândețea și glasul lui a răsunat ca o mare goarnă. Dacă credeți așa, de ce ați venit să-i mântuiți? Strigă. Cum puteți mântui sufletele pe care le disprețuiți? Rușine de acel urmaș al lui Iisus Hristos care disprețuiește vreun om, oricât ar fi el de păcătos. Era în picioare strigând. Kelly sta alături, de data aceasta tăcută, pentru că nu mai aveau nevoie de ea. Andrew se așeză brusc. Momentele acestea ale lui erau scurte și teribile. Tăcu o clipă, apoi reîncepu mai liniștit. Trebuie să crezi în cei în mijlocul cărora ai fost trimis. Nu poți câștiga un suflet decât prin credință, răbdare și înțelegere. Mai degrabă accept câteva suflete nesincere decât să refuzi pe unul curat. Dumnezeu le va deosebi, El care trimite ploaia și asupra celor drepți ca și asupra celor nedrepți. Dar erau faptele, cifrele, erau probe. Într-adevăr, au arătat câteva probe absolute. Zile întregi, săptămâni, luni, a continuat lenta surpare a muncii lui, de valorizarea operei pe care o ridicase cu atâta trudă. Andrew refuză cu încăpățânare să creadă, dar a început să se simtă deprimat. Discuta necontenit cu Kelly. Ceva din cele ce afirmau ei s-ar putea să fie adevărate, spunea Kelly. E mai bine să recunoști ceea ce e adevărat și să încerci să corectezi ceea ce e rău. Dar el nu voia să recunoască nimic. Argumentele ei îl întăreau tot mai mult în opoziție și în opoziție energiile lui se înzeceau. Își păstră metoda ca și mai înainte, primind noi membri, refuzând să concedieze pe vreunul, nici pe Lin, pe care cei trei tineri îl acuzau că fumează opium, nici pe Chang, despre care spuneau că stăpânește o mare ceainărie cu fete cântărețe în curtea bisericii. Cerea să îi se arate mai multe probe înainte de a da afară un om. Și apoi mai era Ma, care nega stăruitor orice lucru. Andrew crezuse întotdeauna în Ma. Ce s-ar fi întâmplat dacă ar fi trăit Kelly, nu știu. Ea rămânea întotdeauna lângă el, apărându-l în public și în intimitate, îndemnându-l să ia hotărâri, să fie energic, să se apere, aprobându-l și criticându-l totodată. Dar Kelly a murit în toamna următoare. Andrew știa că nu se simte bine, dar ea nu se simțise bine de mulți ani și Andrew nu aflase atunci aproape nimic, pentru că voința ei era colosală, iar trupul ei prea neînsemnat. Kelly nu avea grijă de sine și nu se aștepta să aibă alții grijă de ea. Andrew avea părerea că femeile sunt, într-un fel sau altul, permanent bolnave și asta părea că se verifică în climatul chinez. Pe de altă parte, Kelly nu voise niciodată să-l vadă aproape de ea când era bolnavă. Îmbolnăvirea ei aducea cu sine o sumă de inconveniente, dar Andrew nu știa ce ar fi putut să facă și oricum mai erau două fete în casă. Kelly stătuse în pat destul de multă vreme, dar el fusese atât de ocupat cu munca lui, atât de necăjit, încât a văzut târziu că e bolnavă, că este chiar foarte bolnavă. Îndată ce necazul cu tinerii misionari își pierduse importanța, Kelly l-a implorat să-și continue activitatea, dar el simți că e de datoria lui să nu plece de acasă înainte de examenul medical. După ce doctorul și-a făcut raportul, nu se mai punea problema plecării. Kelly era bolnavă de moarte. Când a aflat Andrew că în afară de o minune dumnezeiască, viața lui Kelly se apropie de sfârșit,
Primul lui gând a fost la sufletul ei. De data aceasta el n-a cerut nimic și nici nu le-a așteptat. Era neliniștit și nerăbdător cu privire la sufletul ei. Simțea că trebuie să-i vorbească. Niciodată n-am fost absolut sigur de sufletul mamei tale, i-a spus într-o dimineață unui fete a lui. Fata lui Carrie a răspuns cu o nuanță de asprime în glas. Sufletul ei o duce bine. Andrew nu răspunse, se urcă în odaia lui Carrie. Dar îndată ce încercă să-i vorbească, ea își pierdu răbdarea și le repezi, așa cum nu mai fusese în stare să o facă de mult timp. Du-te și vezi de mântuirea păgânilor tăi, îi spuse și ochii îi se aprinseră o clipă. Astfel că renunță să se mai îngrijească de suflet și Carrie muri așa cum fusese. Când sfârșitul era foarte aproape, infirmiera pe care o aduseseră de la Shanghai alergă în biroul lui unde lucra la revizuirea tălmăcirii Noului Testament. Printr-o ciudată coincidență, el lucra tocmai la scena răsturnării și solemnitatea morții îl copleșise. Se sfârșește, strigă infirmiera. Andrew se ridică și o urmă sus pe scări. Nu se putea grăbi, era frică să moară Carrie. Aducea moartea prea aproape. Stătuse la căpătâiul multor muribunzi și câțiva dintre copiii lui muriseră. Dar niciodată nu îi se păruse moartea atât de aproape de el ca acum. Intră în camera pe care atâția ani o împărțiseră împreună, Carrie și cu el. Acum zăcea singură în marele pat pentru 2 persoane. Își pierduse cunoștința. Andrew aproape că s-a bucurat de asta, pentru că nu prea știa ce să-i spună. Straniu, nu trecea nimic prin minte ce ar fi putut să-i spună. Așa că a rămas grav la capătul patului așteptând. Odaia era plină de o înspăimântată solemnitate când ea își trase răsuflarea, o ținu în piept și o risipi cu un suspin adânc pentru totdeauna. În tăcerea aceea care nu mai lua sfârșit, Andrew se întoarse și coborâ scările, se duse în biroul său și închise ușa. N-am mai vorbit de atunci de ea și niciunul dintre noi nu l-am văzut în gând. Dacă a fost sau nu văduvit, niciunul dintre noi nu știe. N-a luat parte la pregătirile din urmă și când a închemat la înmormântare s-a îmbrăcat cu grijă și a venit cu noi. A stat fără lacrimi lângă mormântul ei, iar fața îi era liniștită și gravă, ochii pecetluiți cu gravitate, dar n-a spus nimic. După ce totul s-a sfârșit, s-a înapoiat în biroul lui și a închis ușa. Fata lui Carrie, neliniștită de purtarea aceasta, a trecut prin fața ferestrei, să vadă dacă nu cumva se tânguie înăuntru singur. Dar el lucra concentrat pe paginile Noului Testament, cu pensula lui chinezească în mână, pictând caracterele unul câte unul în lungul paginii. Fetei era peste putință să intre în birou și atunci s-a dus sus în dormitor, acum dormitorul lui singur, să-l aranjeze. Pe pat era întins fracul, îl luase din dulap, meditând dacă îl va îmbrăca pentru înmormântarea lui Carrie. Dar nu l-a pus și a rămas acolo pe pat. Fata lui l-a luat și l-a atârnat din nou în dulap. Nu a mai pomenit de atunci numele lui Carrie cât timp a trăit, afară de cazul când era întrebat direct. Nimeni nu poate spune dacă a suferit cu adevărat. Nu i-a vizitat niciodată mormântul. Dar ceva se rupsese în el, izvorul și tăria încăpățânării lui. Nu mai era nimeni în casă care să-l contrazică, să-l laude, să îl mustre și să îl certe, descătușând în el energii. Casa era foarte liniștită cu o singură fată, căci cealaltă se căsătorise și plecase să trăiască în susul fluviului. Viețuise întotdeauna cu un program precis și nu-i trecuse vreodată prin minte că ar putea să fie schimbat, dar uneori voia să-l schimbe și nu putea. Carrie protestase întotdeauna împotriva programurilor rigide. Ei îi plăcea schimbarea și îi plăcea ca zilele să se deosebească între ele. Împotrivindu-se volatilității ei, lui Andrew îi părea important și prețios programul și singura cale de a realiza ceva. Acum însă îi se părea mai puțin prețios, când nu mai era nimeni care să îi tulbure. Carrie era moartă, iar fiica ei era o biată fată copleșită de propria sa singurătate. Nu era nimeni care să-l călăuzească cerându-i să facă ceva pe care el nu voia să-l facă, făcându-l astfel să creadă din nou în el. În această clipă de neîncredere și amețeală, tinerii drepți i-au pus ceva înainte să semneze. Un fel de făgăduință că le cedează câmpul lui, astfel ca pentru onoarea bisericii ei să poată purifica misiunea. Fără să știe ce face, a semnat hârtia și a renunțat la opera lui întreagă. Toată iarna aceea a stat acasă, într-o deznădăjduită torpoare.
Îmbătrânise, izbutiseră să-l convingă de data aceasta. Încărunții mai mult și, dacă se poate spune, deveni și mai slab decât era. Lucra câte puțin în fiecare zi la traducere, iar când vremea era destul de frumoasă, se ducea într-o capelă de stradă să predice. Dar când se mai lăsase Andrew până atunci, influențat de vremea rea sau bună, izvorul lăuntric seca. Chiar când câțiva dintre cei mai credincioși convertiți ai săi au venit să-l roage să nu-i părăsească, Andrew a dat din cap deznădăjduit. Am semnat ceva, spuse suspinând adânc. Niciodată n-a știut prea bine ce hârtie a semnat, dar știa că îi se luase totul. Iar Ma, care l-ar fi putut ajuta, zăcea în iarna aceea doborât de un nou atac de tuberculoză. Apoi veni primăvara. Carey spusese fetelor sale, băgați bine de seamă primăvara. Pe la 1 aprilie, Andrew devine nervos. Nu e nimic dacă are 80 de ani. El tot are să vrea să pornească la țară și să predice. Când îmboboceau sălcile la începutul lui aprilie și piersicii înfloreau, și grâul era verde și fermierii erau în târul muncii câmpului, Andrew, într-o bună zi, își ridică fruntea. Mirosi văzduhul proaspăt și deodată lăsă din mână pensula și ieși din birou, căutând pe una dintre fetele sale, cea mai tânără, care rămăsese acum femeia casei lui. Pregătește-mi lucrurile, îi porunci. Mi-a venit ceva deodată, spunea, câțiva ani după aceea. Am înțeles că fusesem un prost. În câteva ceasuri se afla călare pe calul său alb, pornit pe drumurile pietruite atât de cunoscute, pe cărările netezi care urcau spre munte. Îi creștea tăria. Am înțeles că mă aflasem în păcatul deznădejdii. Am descăletat și, intrând într-un boschet de bambus, unde eram ferit, mi-am legat calul, am îngenunchiat și m-am rugat la Dumnezeu să-mi ierte păcatul deznădejdii. Și Dumnezeu m-a auzit și m-a descătușat și de atunci nu am mai îngăduit să-l pierd vreodată. Când a ajuns în primul sat în care avea o biserică, era foarte mâniat pe cei 3 tineri drepți și oboseala îi trecuse. Dar surprizele erau neplăcute. Descoperi, umblând dintr-un sat într-altul, că tinerii munciseră foarte mult. Totul fusese organizat din nou. Predicatorii chinezi pe care îi educase și în care se încreduse Andrew erau în cea mai mare parte plecați, concediați, repeta el de nenumărate ori, fără cea mai mică dovadă reală și întemeindu-se numai pe zvonuri. Zvonuri. Hristos a fost răstignit pe temeiul unui zvon și a fost răstignit chiar de acei care se chemau pe sine drepți. O ură clocotind de furie îl cuprinse înaintând în câmpul lui ruinat. Găsi unele din bisericile sale închise, cu ușile sigilate, iar școlile desfințate. Când s-a întors acasă, s-a dus la tineri ca să ceară o explicație. Am găsit atâta corupție, spuseră ei, încât singurul mijloc era să închidem totul, să risipim membrii și să așteptăm să începem din nou. Și membrii într-adevăr fuseseră risipiți. Glasuri noi, necunoscute, predicau acum și câțiva străini stăteau și ascultau pe jumătate neatenți. Totul se dusese, opera întregii sale vieți fusese năruită. Dar mânia era pentru el o tărie și un balsam. S-a adunat din nou pe sine, va începe din nou, Dumnezeu îi va da viață. Își va căuta vechii săi convertiți și va clădi cu ei noi biserici. Nu biserici presbiteriene, nu organizații supuse dominației și regulamentelor oamenilor albi, ci biserici autohtone, independente, folosindu-se numai de banii lor, susținându-se și conducându-se pe sine. Începu să facă planuri și cu planurile pieri deznădejdea. După câtva timp, uită și mânia și din nou se simți fericit. Așa a început căutarea sufletelor pe care le salvase și le pierduse și acum le căuta din nou. Umblă prin orașe și sate toată primăvara și vara aceea. Ma se însănătoșise încă o dată și cei 2 bărbați căutau împreună. Au fost suflete pe care nu le-a mai găsit niciodată. Dispăruseră în timpul purificării. Pe alții au găsit reîntorși la vechilor zei, iar pe alții au găsit șovăitori, neștiind ce să facă și de aceea s-au bucurat, întâlnind din nou pe bătrânul învățător, fericiți că se pot arătura din nou lui. Și-au fost alții, destul ca să-l poată liniști și mângâia, care rămăseseră credincioși, rugându-se lui Dumnezeu în casele lor după ce ușile bisericilor fuseseră sigilate. Acestea erau nucleele bisericii noi pe care avea să zidească Andrew,
biserica independentă de prostiile sectante și de slăbiciunile oamenilor. Aceștia erau bărbații care priveau pe Dumnezeu în față. Se întâlneau împreună în locurile cele mai sărace, într-o cameră cu podea de lut, într-un han de țară. Dar Andrew le insuflă pasiunea aprinsă a independenței. Și era foarte fericit. Cei 3 tineri au aflat ce făcea Andrew. Aveau iscoadele lor care le aduceau știri. Andrew, spuneau ei, împărțea biserica, provoca disensiuni. O biserică indigenă independentă. Era o erezie. Când a sosit acasă, ei îl așteptau la oaltă și au pus în față hârtia pe care o semnase. Dar de data aceasta, Andrew era tare. S-a mulțumit să spună fiu și refuză chiar să privească hârtia. Am semnat-o sub presiune, declară, nu e nici măcar legal. Am să jur în fața consulului, dacă voiți. Era iarăși liber de orice legătură. Dar el era bătrân și ceilalți erau tineri. Erau multe necazuri pe care îi le puteau face, deși el se uită îmbătat de excelenta lui dispoziție. Opera lui Dumnezeu trebuia continuată. Dumnezeu va triumfa. Dar deocamdată el își extenua trupul cu aceeași urgie ca și în tinerețe. Pornea din buze ori de câte ori, fiica lui îi atrăgea luarea aminte. Iar tinerii erau gata să folosească împotriva lui presiunea autorității misiunii. Putea fi concediat, trimis în America, fără să se mai poată întoarce, scos la pensie. Fata lui a început să se sperie. Carrie își lăsase sângele în fiecare dintre copiii ei. Niciunul nu era asemenea ei, dar toți erau luptători și nu se temeau de niciun om. Și sângele ei clocotea acum în dorința de a lupta pentru Andrew. El trebuia salvat și făcut fericit. Nu trebuia să se mai simtă încă o dată bătrân, lăsat la o parte și nefolositor. Trebuia să se găsească necontenit de lucru pentru el, vreo muncă de făcut pentru Dumnezeu, căci altceva nu suportea vrednic să muncească. Căutau o astfel de salvare pentru Andrew, încât el să nu afle că a fost salvat, nici că avusese vreodată nevoie de salvare, căci era un trufaș fiu al lui Dumnezeu. Unde își putea găsi el locul în lumea tinerilor? Se părea că nu mai ai loc pentru el. Trebuia luat în altă parte și lăsat să lucreze undeva liber, așa cum lucrase întotdeauna, pentru că libertatea era singurul văzduh în care putea viețui sufletul său. Se întâmplase că o parte din eforturile vieții lui Andrew se cheltuiseră pentru a înființa un seminar. Pasiunea aceea lui pentru un cler educat și cult depășise proporțiile clasei în care își pregătea colaboratorii și se desfășură în plănuirea și clădirea unei școli, unde tinerii puteau veni să-și dobândească o adevărată educație. Școala începuse umilă cu mulți ani înainte, dar crescuse prin donații, fonduri și cereri, prefăcându-se într-un grup de clădiri de cărămidă, din care mai multe secte ale bisericii protestante făcuseră o instituție de oarecare demnitate, deși tradiția sa a rămas întotdeauna conservatoare. Pentru acest seminar luptase el ani de-a rândul, repetându-ne maxima: e mai bine să stai înăuntru și să lupți, decât să ieși afară și să pierzi orice nădejde de biruință. Andrew nu se temea de modernism, după cum nu se temea de diavol. Era un adversar serios și un adversar serios îi plăcea întotdeauna. Către această instituție, deci, își îndreptă ochii unul din copiii lui Carrie. Ar fi fost un loc excelent pentru Andrew să lucreze la bătrânețe. Ar fi făcut tocmai lucru care îi plăcea atât, să învețe pe tineri, să stea zilnic în preajma lor, să le împărtășească din experiența lui. Acolo ar fi scăpat de jurisdicția celor 3 dreți, iar dacă ei s-ar fi apropiat, fiica lui Andrew ar fi avut grijă. În sfârșit, amănuntul cel mai însemnat ar fi putut sta în casa fiicei lui care trăia la Nanking, acolo unde se afla seminarul. Slăbise prea mult și rumeneala îi pierise, lăsând un soi de transparent albeață, din mijlocul căreia ochii lui străluceau prea albaștri și fără nimic pământesc în sticlirea lor. Dar înainte de toate trebuia obținut locul pentru Andrew. Era un lucru pe care fata îl făcea cu greutate. N-ar fi cerut niciodată ceva pentru sine. Semăna prea mult lui Carrie. Dar acum trebuia să o facă pentru Andrew, așa că s-a dus la demnitarul eclesiastic, care se afla atunci la conducerea seminarului, i-a spus pe față cum stau lucrurile și a încheiat ca un adevărat om de afaceri. Așa că trebuie să găsiți ceva pentru el aici, unde aș putea să-l îngrijesc și să-l fac fericit.
Și vă rog să nu afle nimic de vizita aceasta pe care v-am făcut-o. Demnitarul cunoștea pe Andrew și temuta sa familie și pe cei 7 copii. El pe vremuri discutase de câteva ori cu Carrie asupra lui Andrew. Șovăia și se juca cu un pres-papier pe biroul lui. Era, își amintește fata lui Carrie, un băiețaș de lutars pe un bufalo. Nu avem locuri vacante, murmură el și adăugă ceva asupra obligației de a angaja oameni tineri. Dar nu în China, spusese hotărâtă fata lui Carrie. Vârsta nu are aici nicio importanță. Pe de altă parte, fără îndoială că poate învăța ceva pe tineri din toți acești ani ai săi. S-ar fi spus că nu. Fata lui Carrie a plecat, refuzată, dar nebiruită. Nu degeaba fusese crescută într-o sectă în care femeile nu aveau voie să vorbească. Ele dobândeau tot ce voiau pe alte căi. S-a întors din nou și apoi iarăși și iarăși, și străvechea metodă feminină își dobândi recompensa. Într-o clipă de extremă oboseală, înaltul demnitar spuse jucându-se cu bufalul de lut. Firește, plănuisem un fel de cursă de corespondență. Ea nu-i lăsă să-i scape prilejul, exact lucrul care trebuia. I se vor da 2-3 asistenți, capabili, în stare să facă propriu-zis cursul, continuă demnitarul, iaduse în taină, ca și cum Andrew ar fi putut fi împiedicat vreodată să facă el ce avea de făcut. N-are să vă coste nimic, va continua să primească salariul din țară, adăugă ea cu diplomație. S-ar putea aranja ceva, acceptă el fără entuziasm. Era deocamdată o temelie și fata lui Andrew clădi pe ea. Clădi la ambele capete. Îi spuse lui Andrew că va fi invitată de către seminar și a avut grijă ca scrisoarea de invitație să fie ceva mai caldă. Acolo va găsi un titlu și o poziție bună, precum și o muncă de îndeplinit. Va fi decanul școalei de corespondență, o școală care nu exista, dar va fi cu atât mai pasionant să o faci, îl ispitia. Și sosi imediat după invitație, iar sângele pe care îl avea de la Carrie o învăță cum să-l convingă. Poți să conduci bisericile independente tot atât de ușor din casa mea și nu va mai fi nimeni care să ți se amestece în treburi. În același timp, vei putea învăța pe tine și vei avea destul timp ca să lucrezi la Noul Testament. Era o imagine caldă a libertății la care el n-a putut rezista. Era, spunea ea, o lărgire a activității lui, a rostului său în lume și ca atare era fără îndoială chiar voința lui Dumnezeu. Sunt sigură că asta este, spuse fata lui Carrie mulțumită. Așa că bungaloul misiunii, din care făcuse Carrie un frământ pentru atâția ani, a fost desfăcut. A urmat o mică vânzare patetică. Nu era nimic care să valoreze prea mult, iar cele câteva lucruri prețioase fuseseră salvate. Biroul și orga lui Carrie, leagănul în care își legănase ea toți pruncii, cărțile și masa de lucru a lui Andrew, câteva tablouri. Au fost puse toate într-un șlep și trimise pe fluviu, casa a rămas goală, iar grădina aceea frumoasă abandonată singurătății. O viață stranie avea să se statornicească în ea, viața de haimanare a noii revoluții care începea atunci. Când fata lui Carrie mai văzu odată casa pentru ultima oară, clădirea care fusese atât de plină cu amintirile copilăriei, după amiezile fierbinți de vară, diminețile de Crăciun, cântecele lui Carrie, întoarcerile lui Andrew acasă, clădirea ajunsese o ruină, în care rângea jaful și desnădejdea revoluției. 20 de familii de refugiați se îngrămădiseră în camerele pe care le păstrase atât de curate și gipsul era sfărâmat. Pe podele crescuseră de câteva degete murdăria omenească și bietele făpturi priveau prin găurile ferestrelor asemenea unor pâini desnădăjduiți, iar grădina, unde își crescuse Carrie trandafirii și unde crinii înfloriseră sub bambuș, fusese bătătorită de necurmată alergare a atâtor oameni. Dar ochii lui Carrie erau bine închiși în mormântul ei și de asta sunt cu adevărat fericită. Andrew avea să mai trăiască 10 ani. Ea a început fericit, arătându-și pe loc nemulțumirea față de odaia pe care i-o dăduse fiică sa în casa ei. Tata se străduise mult pentru camera aceea. Întâi de toate, alesese pe cea mai bună și mai spațioasă dintre camere, cea care avea ferestrele înspre munte și spre pagodă, camera care era necontenit scăldată de soare. O mobilase cu lucrurile de acasă, covorul din salonașul lui Carrie, scaunul lui Andrew, pendula pe care el o învârtise cu regularitate timp de 40 de ani,
cărțile sale în rafturi și făcuse apoi perdere pentru ferestre, albe, foarte simple, căci îl cunoștea pe Andrew. Era mândră de camera aceea, îl împinse înăuntru. Casa întreagă îți aparține, tată, dar asta e camera dumitale specială. Dar repede se văzu că Andrew nu se simțea bine în ea. Începu să cutreiere casa cercetând odaie cu odaie. Camera aceea mea, se plângea, e prea mare, prea multe lucruri în ea și arată prea luxoasă. Poți lua orice cameră îți place, îi spuse fata. Alesese o cămăruță deasupra bucătăriei și lucrurile i-au fost duse acolo. Încă o dată fiică s-a pusese perdelele, a așezut tablourile și întinse covorul. Andrew nu se afla acolo când s-a făcut mutarea și n-a spus nimic când se întoarse. Dar în seara aceea, după ce plecase să se culce, au auzit cu toți zgomote prelungite în noapte. Fiică s-a venit la ușă. Nu, răspunse el cu seninătate. Ea încercă clanța, dar ușa era încuiată, așa că după o clipă își dădu seama că nu e nimic de făcut și plecă. A doua zi dimineață, când intră în camera lui, după ce Andrew plecase la lucru, nu venea să-și creadă ochilor. Podeaua era dezgolită și perdelele pieriseră și nu mai era niciun tablou. Nici chiar portretul lui Carrie atârnat de ea pe perete. Iar perna pe care o pusese pe speteaza scaunului ca să înmoaie asprimea lemnului dispăruse. A doua pătură pe care o pusese ca să înmoaie asprimea patului de fier, pe care Andrew insistase mult să-și-l cumpere singur, dispăruse și ea. Se uită sub pat și găsi coborul și pătura, iar în odăița de alături se aflau perdelele și tablourile. Odaia era acum o celulă și soarele bătea în plin, fără milă, arătând o goală și hidoasă. Andrew însă o aranjase după pofta inimii sale. De câteva ori, în anii care au urmat după aceea, fiică s-a încercat să o înfrumusețeze cu ce putea, așezând iar perdelele la ferestre, perdele mici și ieftine, sau introducând o pernuță aproape nevăzută și de mai multe ori se silise să îndulcească patul acela cu salteluță tainică. Dar Andrew nu suferea lucrurile acestea nici măcar o zi. Fiica lui le găsea întotdeauna sever așezate deoparte, sub pat sau în cămăruță. Andrew își cuceri în cele din urmă felul său călugăresc de viață. Și-a luat în serios noua sa ocupație și a fost întru totul fericit. Nu supăra nimeni și trăi splendid. Era ocupat din zori până noaptea târziu. Avea necontenit conferințe cu oamenii pe care îi alesese să conducă noua mișcare independentă. Traiul nu costa nimic în acele zile. Avea două costume de haine destul de bune și nu fusese silit să cumpere nimic ani de-a rândul, așa că putea să-și cheltuiască tot salariul cu mișcarea independentă. Pentru că, desigur, trebuia să fie cineva care să viziteze bisericile, să învețe poporul și să încurajeze elementele pentru expansiune. Expansiunea a fost izvorul energiei lui Andrew toată viața lui. Mărturisise că acei bărbați din biserica independentă, care veneau cu atâta regularitate să ia banii lui Andrew, nu aveau figuri prea liniștitoare. Dar Andrew nu putea suporta să fie criticați. Aceștia erau cei mai rămăsese din munca lui de o viață. Nu e el de vină dacă are o asemenea figură, spunea când fiică sa își mărturisea neîncrederea în vreunul din ei. Nici mie nu-mi place un bărbat drăguț. El e un suflet solid convertit și asta e singurul lucru care îi interesează. Dar sufletele solid convertite priveau uneori cu ochii prea vicleni, ochi care nu îndrăzneau să întâlnească privirile fiicei lui Carrie, iar mâinile pe care le scoteau din mânecile lor lungi erau respingători de murdare și pofticioase după bani. E foarte probabil că cei trei tineri drepți avuseseră în cele din urmă, măcar în parte dreptate și că grâul lui Andrew era hamarnic semănat cu neghină, dar era un suflet atât de nevinovat și de încrezător. Se simțea însă fericit și fata lui era mulțumită. Era într-adevăr pe deplin fericit. Venea acasă serile exaltând de ziua care trecuse, pentru că iubea munca în seminar. Prezența tinerilor chinezi care se pregăteau să plece și să predice Evanghelia îi sălta inima de emoție. Îi plăceau oamenii cu care lucra și începu pasionat să plănuiască o școală de corespondență de cea mai bună calitate. A cerut programele școlilor de corespondență din toată lumea și a luat de la fiecare ceea ce i s-a părut mai bun.
Versiunea sa a Noului Testament își găsi astfel o nouă rațiune de a fi, pentru că, fără îngânfare, Andrew considera traducerea sa ca pe cea mai bună și singura inteligibilă. Ținând seama numai de datoria lui, așezase această versiune printre textele programei cele noi. Când totul a fost gata, noua școală a fost anunțată și a obținut imediat un mare succes. Timp de 10 ani, Andrew a văzut catalogele sale numărând studenți cu sutele. Printre ei erau tineri din toate țările Orientului, câțiva din insulele Mărilor de Sud și alți câțiva chinezi din Statele Unite. Andrew era îndeosebi mândru de asta. În același timp, el lucra pentru bisericile independente și de 2 ori pe an angaja o barcă, pentru că își vânduse vechea sa luntre ca să obțină bani pentru noua mișcare și se ducea să viziteze membrii. Astfel că Andrew nu îmbătrânea, dar se putea vedea că trupul, în ciuda voinței sale, devenea tot mai insuficient pentru vasta întindere a sufletului său. Venea acasă după fiecare călătorie secătuit și alb, de o albeță care făcea carnea sa opacă. Soarele, oricât de puternic, nu mai putea rumeni în acele zile. Era de o albeață înghețată și asta îl făcea mai nepământesc ca oricând. Fata lui l-a rugat să renunțe măcar la vizitele lungi la bisericile sale, dar Andrew nu s-a învoit. Sosi însă și ziua când a trebuit să renunțe. A venit odată acasă, într-o după-amiază însorită de octombrie, pe neașteptate, și fata lui își dădu pe loc seama că e grav bolnav. Se clătina pe treptele de piatră ale scării de la intrare și lumina soarelui părea că lucește prin el, ca și cum ar fi fost deja un duh. Nu voia să răspundă la întrebări și fiica sa, care îl cunoștea bine, nici nu i-a pus vreuna. L-a suit în pas și a trimis după doctor, care veni și îi spuse că e grav bolnav de dezinterie. Stând alături de el noaptea întreagă, ea află întâmplarea frântură cu frântură. A simțit că e de datoria lui să mănânce mâncărurile pregătite pentru el de către vechii săi convertiți. Erau oameni săraci, murmură, și probabil că au cumpărat ceva ieftin, dar au avut intenții bune. S-a întors la barca lui și a zăcut acolo 3 zile și 2 nopți, cumplit de bolnav. 3 zile, strigă fiică sa. De ce n-ai venit acasă? Sau n-ai trimis un mesager să ne spună? Nu putea, se pare. Capitanul bărcii era un mizerabil care, văzând că bătrânul e sub puterea lui, nu voia să plece fără bani. A luat tot ce avea Andrew, ceasul și tocul lui și toate lucrurile lui și n-a vrut să-l aducă acasă, pe jumătate mort, decât după ce a făgăduit, că nu va încerca niciodată să-l pedepsească. Dar noi eram mulțumiți că omul acela nu-l omorâse și nu îi zvârlise trupul în fluviu. Mulțumiți că nu-l lăsaseră să moară. Câteva zile a fost foarte aproape de moarte, apoi a urmat împrejurarea cea grea. Doctorul spusese că Andrew trebuie să se ducă la spital, dar Andrew a refuzat, prin ceea ce părea a fi ultima răsuflare. Nu fusese niciodată într-un spital și nu avea nicio încredere în infirmiere și în morala lor, spunea. Era prea slab ca să poată fi contrazis și supărat, dar îndată ce s-a întremat puțin, doctorul, prin vaste amenințări, a izbutit să-l convingă să intre în spital, dar n-a folosit la nimic. Odată ajuns acolo, el a insistat să-și examineze în continuu foaia de observație, așa cum era pe jumătate, delirând din pricina febrei, și la fiecare câteva minute suna clopoțelul ca să amintească infirmierei că el e un om foarte bolnav și că trebuie să ia doctoria la cutare și cutare ceas. Îndată ce a ajuns pe deplin conștient, a insistat să fie dus acasă. Atunci a spus el, am o fată care n-are nimic de făcut altceva decât să aibă grijă de mine. Și a provocat o furtună atât de mare încât a trebuit să fie dus acasă pe loc, deși era atât de bolnav încât nu putea sta pe picioare. Așa că fiica lui s-a îngrijit de el și Andrew s-a făcut iarăși bine. Dar n-a fost atât de bine ca înainte. Boala îl înspăimântase. Sta odată într-un șezlong, într-un colț însorit al grădinii, cu o pătură pe genunchi. Fata lui îi aduse o ceașcă de supă. El ridică spre ea ochii săi albaștri, solemn, și spuse deodată, am aproape 75 de ani. Fata îl privi și văzu o teroare copilărească în ochii săi. Inima ei se topi deodată, dar ea rezistă dorinței și nu-l cuprinse în brațe ca să-l liniștească. Andrew s-ar fi simțit extrem de încurcat față de o asemenea demonstrație. În loc de asta a început să-i potrivească pătura și spuse, ce înseamnă 75 de ani? Familia dumitale a trăit până la adânci bătrânețe de ambele părți.
Și acum te-ai făcut bine. E o dimineață splendidă și tocmai mă gândeam că ar trebui să revizuiești cartea dumitale asupra idiomelor chinezești. Nu există alta care să ia locul dacă ai să o lași să se epuizeze. E adevărat, exclamă el flatat, mă gândeam și eu la asta. Dar a fost cea dintâi spaimă. De atunci n-am mai plecat în altă călătorie circulară și mișcarea bisericilor independente n-a fost desăvârșită niciodată. Anumiți oameni veneau și plecau, asta a durat cât timp a trăit. Și el le da toți banii, dar fiica lui n-a pus întrebări. Dacă bisericile independente îl fac fericit, lasă-l să le cultive, deși erau pline de excroci. Munca de seminar a fost totuși munca ideală a bătrâneții sale. În fiecare dimineață se deștepta de vreme, lua nerăbdător breakfast-ul și imediat după aceea era bine așezată în rickshaw sa personală, confortabilă, o biruință pe care fata lui o avusese asupra ei și era la birou la ceasul 8. Îi plăcea viața de seminar, adunările unde îi venea rândul să predice, intrarea și ieșirea tinerilor din clase, corespondența lui voluminoasă. Se simțea ocupat și necesar. Iar tinerii veneau la el pentru sfaturi și confidențe. El le asculta povestea sărăciei lor și, într-un fel sau altul, mai ciupea ceva de la sine și le venea în ajutor. Fata lui trebuia să-l observe cu atenție, alminteri nu i-ar mai fi rămas nimic. În fiecare săptămână ea se ducea în cămăruță și privea puținele lui haine. Unde e vesta aceea de rână pe care ai primit-o de Crăciun? Îl întreba sau îi spunea, nu găsesc decât 2 perechi de ciorapi de rână. Și cunoștea destul de bine privirea aceea vinovată a lui. Unul din băieți tremura grozav ieri. Clădirea nu este încălzită și el e prea sărac să-și cumpere o haină căptușită. De altfel eu am flanela mea cea veche. N-aveam nevoie de vestea aceea fantezistă. Nu pot purta decât o pereche de ciorapi, spunea nerăbdător. Nu sunt centipede, sper. Și Culi, care trăgea rickshaw, purta cu mândrie redingota, care formase obiectul atâtor discuții între Andrew și Carrie. Andrew stă acum în rickshaw cu o mulțumire deosebită. În sfârșit, chestia aceasta se dovedește a fi bună la ceva. Spunea, omul cu bun simț i-a cusut cozile. Mă întreb de ce n-am făcut eu asta mai de mult. Era inutil să îi se dea lucruri. Am încercat să îi îmbunătățim garderoba sa sărăcăcioasă, cu prilejul Crăciunului și a onomasticilor și al oricărui pretext pe care îl găseam. Dar el dădea pe loc tot ce nu folosea și nu era deloc plăcut să vezi o haină nouă, care tocmai îi se dăduse, atârnând pe trupul plăpând al unui student în teologie. Andrew era un creștin exasperant de literal. Își dărui prețiosul său ornic unei capele de stradă, motivând că nu mai are nevoie de el, deoarece are un ceas. Deși își rezervase dreptul de a se duce o dată pe săptămână ca să-l întoarcă, dar nu era în întregime mulțumit numai cu munca de seminar. Cursul său de corespondență nu-l ocupa prea mult, spunea, și a fost foarte plăcut emoționat când i-au dat o clasă sau 2. Niciun student nu-și cheltuia atâta timp în pregătirea lecției ca el, pentru că Andrew socotea că munca de a învăța pe tineri să țină predici este o muncă sacră. Era o extindere a prilejului său de a salva sufletele. Prin acești tineri putea atinge alte multe suflete. Dar chiar așa, nu era mulțumit cât timp nu predica direct sufletelor nemântuite. Astfel că de 2-3 ori pe săptămână, spre disperarea hamalului care trăgea rickshaw, se ducea în cele mai populate cartiere ale orașului, unde în 2 locuri închiriase mici camere cu deschiderea spre stradă. Acolo stea și predica poporului, care se așeza câteva clipe pe o bancă liberă. Are o inimă prea fierbinte pentru un om atât de bătrân, spunea adesea trăgătorul rickshaw, și pornea la drum cu un suspin adânc. 11. Dar nu îi era scris să aibă încă liniște pentru munca lui. În timp ce trăia aceste zile pline de zel, o nouă furtună se ridica în sud, furtuna ultimei și celei mai mari revoluții a Chinei. El nu dăduse prea mare atenție. Fuseseră atâtea războaie și revoluții în zilele sale, iar el refuza să plece numai pentru simplul fapt că se auzea de un alt război. Nimeni nu-i va face nimic, spunea adesea, așa că el a rămas în timp ce ceilalți fugiseră. Pleca și venea, conform programului său zilnic de lucru, așteptând poate la capătul unei străzi să bată mărșăluind vreo armată, dar necedând nimic altceva eternelor răsturnări ale vieții politice chineze.
Și oamenii simpli, văzându-l plecând și venind ca de obicei, se simțeau liniștiți și în siguranță. A plecat bătrânul învățător, se întrebau unii pe alții. Nu, n-a plecat, se răspundea, și asta îi liniștea pe loc. Dacă ar fi plecat bătrânul învățător, nici nu știm unde ne-am putea ascunde, spuneau ei adesea. Și n-a plecat niciodată. Pocnea din buze disprețuitor la afirmația că această revoluție e deosebită de toate celelalte. Când oamenii vorbeau despre noua influență bolșevică, el refuza să-i acorde vreo importanță. Și bolșevicii erau oameni, de fapt. Pe de altă parte, chinezii n-au să se împace niciodată cu ei, repeta adesea cu încredere. Era unul din secretele imensei sale seninătăți, că întotdeauna credea cu tărie în ceea ce spusese odată. Așa că în timp ce noua revoluție s-a întins din sud și s-a încolăcit în China centrală și a bântuit din nou pe valea fluviului Yangtze, Andrew o privea fără teamă și, de fapt, de data aceasta cu oarecare indiferență. Văzuse atâtea revoluții venind și plecând și ne lăsând nimic altceva decât ruină în urma lor, încât nu putea fi optimist. Pe de altă parte, mintea lui se depărta tot mai mult de treburile oamenilor, trudindu-se spre singurul înțeles central al vieții sale, opera lui. Își dădea acum seama că mai are foarte puțini ani de trăit și nimic nu-l putea face să se depărteze de operă. Nu auzea deci apropierea furtunii. Când pătrunseră veștile despre asasinarea unui preot catolic, el observă calm. Era catolic și bănuiesc că lor nu le plac catolicii. Când consulii străini au început să trimită vești, sugerând că femeile, copiii și bătrânii să părăsească de urgență Shanghaiul, deoarece nimeni nu poate prevedea cu exactitate ce atitudine vor avea armatele care se apropie, lui Andrew nu-i trecea prin minte că ar putea fi și el numărat printre bătrâni. Cum? Să fugă la oaltă cu femeile și copiii? Dar albii erau atunci împărțiți. Unii dintre ei socoteau că noua mișcare nu putea aduce nimic bun, așa cum e condusă de tinerii chinezi cu educație occidentală și ajutată de bolșevici. Erau alții care credeau în ea și alții, cei mai mulți, care nu știau ce să creadă nici ce să facă. Veștile despre cum sunt tratați albii care soseau din teritoriul revoluționar erau deprimante, dar nimeni nu putea aduce probe ca să le confirme. Zvonurile nebunești ating cele mai demente proporții în China, țara cu multe limbi și nenumărate prejudecăți. Fata lui Kerry a luat partea revoluționarilor. Admira pe Sun Yat-sen din copilărie. Kerry o învățase asta. Ceva are să vină de la el, spunea adesea Kerry cu tonul unei profeții încrezătoare. Așa că atunci când Andrew a spus că nu pleacă la apropierea armatelor revoluționare, fiica lui nu s-a opus. Apoi a venit dimineața când comunicatul consular a devenit foarte aspru, aproape o poruncă. Atât cât se poate porunci într-o națiune democratică, prin care se cereau tuturor americanilor bătrâni, copii și femei să plece de urgență pentru că rapoartele indicau o puternică acțiune antistrăină din partea revoluționarilor. Se apropiaseră foarte mult armatele acestea. Dacă cineva asculta cu atenție, putea auzi bubuitul tunurilor. Și ultimul grup de albi care se hotărâse să părăsească orașul trebuia să plece în acea zi. Era ultima șansă. Dacă o refuzau, nu mai aveau alta. Toți ceilalți care rămâneau cu orice risc. Până la urmă, pentru că bătălia era aproape și porțile cele mai mari ale orașului se închideau. Nimeni nu mai putea intra sau ieși până ce nu se va ști cine a biruit. Fiica lui Andrew căzu pe gânduri în acea dimineață. Ea credea în revoluționari, dar ar putea să înceapă jaful după bătălie. Se gândea la copilașii ei, la sora ei care se refugiase dintr-o cetate din interior, ocupată deja de revoluționari, și de-abia scăpase cu viață, și mai era și copilul surorii ei. În sfârșit, cu copiii o putea scoate la capăt, dar ce se făcea cu Andrew? El nu putea să umble prea mult și nu putea îndura greutăți. Îl imploră deci să se ducă undeva în siguranță. Dar Andrew, când era silit împotriva voinței sale, avea un mijloc curios de a se îmbolnăvi pe loc. Nu era o fraudă conștientă, era o îmbolnăvire reală, provocată de durerea de a nu-i se respecta voința. Când fiica-sa se urcă la el să-i spună să se pregătească de plecare, îl găsi întins pe patul de fier, cu cearceaful tras până sub bărbie. Mi-e rău, șopti cu glas stins, mi-este peste putință să merg.
Ea îl privi, îl cunoștea bine, așa că nu încercă să-l convingă. Atunci rămânem cu toții, îi spuse și plecă închizând ușa după sine. În tot cursul acelei zile, bubuitul tunurilor a crescut din ce în ce mai puternic și ecoul răsuna tot mai năpraznic, lovindu-se de stâncile muntelui. Pe la apusul soarelui, porțile orașului erau închise și pretutindeni stăpânea o stranie și încordată liniște. Magazinele fuseseră ferecate și străzile goale. Oamenii ședeau înapoi a ușilor încuiate, așteptând Dumnezeu știe ce. Făcuseră același lucru de nenumărate ori până atunci și chiar copiii trecuseră prin războaie, dar de data aceasta era ceva deosebit. Se auzeau atâtea lucruri. Muncitorii, servitorii, ucenicii, sărmanii care trăiau în colibe de lut, erau pradă unei stranii neliniști. Nimeni nu știa la ce trebuie să se aștepte. Pe străzile pustii, rișa lui Andrew trecea ca de obicei, trasă de hamalul îmbrăcat în vechea lui redinbotă. Era martir și văzduhul încă destul de rece. Andrew predicase în acea noapte într-una din capelele sale de stradă, dar nu venise aproape nimeni să-l asculte. Cei care trecuseră pe acolo dispăruseră repede în întuneric. Sosind acasă, găsise lumină în toate camerele și un convoi de vecini chinezi funicând în fața porții. Subsolul era plin de oameni sărași și necunoscuți, veniți să se adăpostească. Până atunci, casele străinilor fuseseră ascunzătorile cele mai sigure. În niciun război, de la 1900 încoace, nu fuseseră atacați străinii. Străinii aveau torpidoare și tratate care le purtau de grijă. Toate acestea erau destul de cunoscute lui Andrew. Sta în salon cu familia și prietenilor chinezi. Numai copiii, necunoscând, primejdii adormiseră. Parcă dă în clocot podeaua, spuse. Subsolul e prea plin. Apoi adăugă, îmi pare bine că am rămas. Trebuie să împarți soarta acelora pe care ți-ai ales să-ți fie frați. Se făcuse miezul nopții și încă nu veneau niciun fel de vești și nimic nu se putea vedea în întuneric. Se auzeau numai bubuitul tunului. Andrew era foarte obosit. Pentru că nu pot avea niciun cuvânt în hotărârea soartei bătăliei, cred că am să mă duc să mă culc, spuse în cele din urmă cu zâmbetul său uscat. Se urcă sus să se trântească pe pat și să asculte salvele tunurilor. În apropierea zorilor se făcu deodată liniște și înainte ca să se poată întreba ce ar putea să însemne asta, a dormit. Revărsatul zorilor în acea dimineață revoluționară nu se deosebea într-un nimic de celelalte zile. Andrew se trezi și soarele de martie îi umplu camera. De jos venea zgomotul tacâmurilor pentru breakfast și aroma caldă a șuncii și a cafelei. Nu se mai auzeau tunurile. Totul trecuse. Nu era nevoit să piardă, deci, nici o singură zi de lucru. Se ridică, își făcu dușul într-o cadă măruntă pe care și-o instalase exclusiv pentru sine, coborâ bine dispus și triumfător la ora sa obișnuită, 7 de dimineață pentru breakfast. Îl așteptau toți, copiii și nepoții. Fata lui era veselă că înfloriseră cele dintâi brândușe de primăvară în grădină. Se dusese afară, le tăiase și acum se aflau pe masă. Profetice brândușe, spuse ea, sunt fericită că au așteptat atât și au înflorit de-abia astăzi. Totul era perfect, spunea. Revoluționarii biruiseră. Porțile cetății se deschiseseră, orașul se predase și era acum liniștit. Chinezii se duseseră cu toții acasă pentru masa de dimineață, iar casa era acum calmă, normală. Ce prostie am fi făcut dacă am fi plecat, își spuneau unul altuia, servindu-și ochiurile cu șuncă. Războaiele sunt toate la fel după experiența mea, rosti Andrew foarte mulțumit. A fost o masă veselă și imediat după aceea bărbații au plecat la orele lor de curs, iar fata lui Carrie potrivi bine pătura peste picioarele lui Andrew în rickshaw și prinse la butonier un boboc de trandafir roșu, care crescuse într-un vas la fereastră. Culoarea roșie era pentru ziua cea nouă. Andrew putea alege drumul prin cetate sau calea ocolită de-a lungul colinelor. În dimineața aceasta alese drumul colinelor. Aerul era proaspăt, dulce și tare, iar bătaia soarelui îl încălzea. Dar de-abia a început să se desfete de toate acestea, până și auzi numele strigat tare de mai multe ori. Privind de jur împrejur, dar nu era nimeni lângă el. De fapt, gândindu-se bine, nu-și amintea să fi văzut țipenie de om pe șosea. De obicei, calea era plină cu fermierii care își duceau coșurile cu legume proaspete pe umeri
către piețele orașului, sau șoseaua era prăfuită de catări încărcați cu saci de orez. De data aceasta nimeni și nimic. Apoi văzu pe un servitor de acasă alergând spre el și strigându-l. Hamalul care trăgea rișa se opri și omul îi ajunse suflând greu. Avea culoarea brânzei și gura îi era atât de uscată încât de-abia putea vorbi. Bătrâne învățător, vino înapoi, suflă el, se omoară străinii. Nu cred, spuse Andrew. E adevărat, unul din ea și murit, l-au împușcat în stradă. Fata ta cea mare se roagă să te întorci. Nu vreau, spuse Andrew, am de lucru, haide, mișcă, porunci hamalului. Dar servitorul o opri cu palmele mânerele ricșei. Ea mi-a spus că dacă nu vrei să vii, trebuie să te iau pe sus și să te duc înapoi, chiar dacă mă vei lovi. În ceea ce mă privește, spuse hamalul, n-am să te trag și sângele tău se va risipi pe trupul meu. Îl avea în mână. Hai înapoi atunci, spuse Andrew întunecat. Nu se gândea pentru întâia oară că ar putea fi omorât. Lumina soarelui îi se părea acum cenușie. Nimeni nu știe ce va aduce ziua de azi, poate sfârșitul. Și opera sa nu era încheiată. Când a ajuns acasă, erau adunați cu toții în prag, așteptându-l. Alergaseră afară din casă așa cum se aflau, fără haine și fără părării. În 10 minute toată lumea se schimbase. Veselia mesei de dimineață, calda securitate a casei, păreau acum ca și cum n-ar fi fost. Iată-l, strigă servitorul, iar hamalul lăsă ulubele ricșei jos și Andrew se coborâ. Ce înseamnă asta?" întrebă el. Trebuie să ne ascundem," îi strigă fiică sa, să se ascundă. Cu toți copiii ăștia mici, pe de altă parte nu-i plăcea nici măcar să se gândească. Mai bine să intrăm în casă și să ne rugăm," spuse. Nu mai putem întârzia," îi răspunse fiică sa. Armatele revoluționare sunt contra noastră. Au ucis deja 2 preoți catolici, și pe J. Williams. Înainte de a putea discuta cu ea, servitorii s-au grămădit și s-au îndesat în ei. Apoi mai erau vecinii care apăreau în taină pe la porți. Ascundeți-vă, ascundeți-vă, îl implorau, casele străinilor nu mai sunt sigure astăzi. Unde ne putem ascunde?" întrebă plângător fata. Chinezii se priveau unii pe alții. Cine ar fi îndrăznit într-adevăr să-și ia răspunderea acestor oameni albi? Dacă ar fi găsiți în casa cuiva, bărbatul acela și copiii lui toți ar fi uciși. N-avea niciun rost să mori prostește. În acest timp, un vuiet straniu, oribil, creștea pe străzi. Era zvonul unei mulțimi sălbăticite. Nu mai era timp de pierdut. Dar nu aveau nicăieri un colțișor către care să se îndrepte. Oamenii albi se uitau unii la alții. Țara aceasta fusese căminul lor, pentru Andrew din tinerețea lui, pentru copiii și nepoții lui Andrew de la nașterea lor. Și deodată, într-un ceas, nu mai era căminul lor. Casa nu-i mai adăpostea, nici o poartă, nici un zid nu-i mai păzea în siguranță. O făptură măruntă, îndesată, îmbrăcată în albastru, alergă dinspre curte cât de repede învăduiau picioarele ei boante. Era numai o femeie, o țărancă de tipul cel mai comun, căreia fiica lui Carrie îi dăduse să mănânce într-o foamete, în regiunea de nord și în care în altă foamete coboruse spre sud ca să o găsească din nou. Fata lui Carrie nu se bucurase atunci revăzând-o fără niciun ban, pe jumătate moartă de foame și însărcinată. Dar o luă în casă pentru că avea o inimă proastă de bună ce era și îi îngădui să nască aici și îngriji copilul păzindu-l de tetanus, care omorâse până atunci pe toți copiii nefericite aceleia, și îl îngriji iarăși când femeia îl lăsă să fie aproape arsă de viu. Nu-i plăcuse deloc să facă asta, certă pe mama atât de stupidă pentru prostia ei, și când soțul acesteia veni și el dinspre nord, ea a fost fericită să-i găsească ceva de lucru și să poată scăpa de toți. Dar pruncul crescuse și se făcuse un copilaș, rotofei și cafeniu. Femeia aceasta alerga, soțul ei lipsea toată ziua de acasă, le spuse și avea o mică odaie care era goală. Andrew, cu familia lui, putea veni să se ascunde acolo. Era de fapt numai o colibă măruntă și nimănui nu i-ar fi dat în gând să caute printre bordeele de lut. Femeia se ruga de ei, apucase mâna lui Andrew, ținea mâna fetei lui. Apoi, luând în brațe pe cel mai mic copil cu bucle galbene, o porni peste câmpuri, așa că ceilalți au trebuit să o urmeze. În tăcerea îndesată a colibei s-au așezat cu toții jos, câțiva pe pat, câțiva pe o bancă, iar ea a închis ușa fără zgomot.
E un loc sigur, acestea șoptii. Sunt atâția copii în bordeele astea, încât dacă vreun copilaș alb plânge nu se va auzi. Dar niciunul dintre copiii albi n-au plâns în ziua aceea lungă. Erau două fetițe și un băiețaș și niciunul nu împlinise 5 ani. Un foarte vioi și zgomotos trio în alte zile. Astăzi, în întuneric, în zgomotul acela straniu de afară, ei toți au stat cu minți pe genunchii părinților, știind într-un fel sau altul în ce primejdie se află. În ceea ce privește pe Andrew, el nu putea crede că acesta e sfârșitul. A stat toată ziua fără să scoată o vorbă printre copiii și nepoții săi, dar nu vorbea nimeni. Fiecare era ocupat înăuntru sufletului său. Andrew se gândea în urmă la anii care trecuseră. Nu era propriu-zis gândire, scria după aceea, cât o serie nesfârșită de icoane, pe care le lăsam să-mi treacă prin minte. Adesea mi se părea că mă aflu într-altă parte. Și una din fetele lui Carrie se gândea la copilul ei nenăscut, întrebându-se dacă va mai trăi să-l nască. Iar cealaltă stea, privindu-și cele două ființe și se gândea acum, atunci când va veni ceasul, ea va trebui să fie tare și înainte de a muri, ea va trebui să le vadă întâi pe ele moarte, chiar dacă ar face asta cu mâinile ei, ca să nu le lase în mâinile soldaților. Ceasurile stranii treceau. Servitorii alergau peste câmp cu ferii de pâine sub haine, o sticlă de apă caldă și o cutie de lapte condensat pentru copii. În răstimpuri scurte, ușa se deschidea și apărea figura unui prieten chinez. Numai că întotdeauna era o clipă de spaimă. Este într-adevăr prieten. Cine mai putea fi sigur într-o asemenea zi? Dar erau prieteni și veneau să-și plece capetele în fața noastră, să ne roage să avem curaj, căci ei încercau tot ce le stătea în putință pe lângă șefii revoluționari, intervenind pentru viețile noastre. La amiază ușa se deschise din nou și o chinezoaică blândă, necunoscută cu un aer foarte matern, ne aduse orez fierbinte și ne rugă să mâncăm și să nu ne fie teamă, pentru că nimeni din acest mușuroi de bordee și colide nu va spune că suntem aici. A amenințat până și pe copii, spunea. L-am speriat pe drăcușorul meu că îl voi omorî cu bătaia dacă va spune ceva, ne mărturisia ca să ne încurajeze. Și ziua trecea de nămiezi. Zgomotele din afara colibei creșteau. Andrew mai auzise acele zgomote înainte, nu vuietul unei mulțimi înfuriate, ci al unei mulțimi pofticioase, care vede că poate avea ceea ce poftise vreme îndelungată. S-a auzit un zgomot de lemn despicat, de poartă sfărâmată, apoi picioare alergând în curte, ușile de lemn spintecate, apoi din nou urletele poftei. Au intrat în casă, spuse brusc Andrew. În timp ce vorbea, ușa se deschise și intrară doi chinezi care discutaseră cu șefii revoluționari. Au căzut la pământ în fața lui Andrew. Iartă-ne, rostiră, nu putem scăpa viețile voastre. Am făcut tot ce ne-a stat în putință, dar nu mai e nicio nădejde. Și ridicându-se și făcând necontenit plecăciune, au plecat. Fețele lor aveau culoarea lutului. Vreme de 2 ceasuri, Andrew și copiii săi au așteptat ca în fiecare clipă să vadă deschizându-se ușa și năvălind soldați în odaie, dar ușa nu s-a deschis. Afară larma și zvonurile și bubuiturile continuau. Coliba era luminată de flăcările caselor străinilor incendiate. Mai aveau de trăit, deci, numai câteva minute. Fiecare își lua rămas bun de la viață și pământ în felul său și se gândea să moară cu demnitate în fața unei rase vrăjmașe, iar Andrew își plecă fruntea. Copiii adormiseră în brațele noastre. Erau cu atât mai scumpi, cu cât pentru ultima oară îi țineam în brațe. În clipa următoare, cel mai târziu într-un ceas, va veni sfârșitul nostru al tuturor. Atunci, în mijlocul oroarei și al alarmei, se auzi un trăsnet înspăimântător. Coliba se cutremură și copiii se treziră. Apoi trăsnetul acela se auzi din nou, la intervale regulate, bubuituri cum nu mai auziserăm până atunci. Urechile ne erau strivite de trăsnete. Ne-am privit unul pe altul, întrebându-ne din ochi. Nu era un trăsnet căzut din cer? Bubuiturile acestea repetate? Tunuri, strigă unul din bărbați. Andrew dădu din cap. Chinezii nu au asemenea tunuri, strigă el cu putere ca să străpungă zgomotele. Tunuri americane și engleze, strigă celălalt. Atunci ne-am amintit ceea ce uitaserăm cu toții, că se aflau vase de război americane, engleze și japoneze pe fluviu,
la 7 mile depărtare. Ele deschiseseră focul asupra orașului. Ne aflam acum într-o nouă primejdie. Puteam fi făcuți praf chiar de către tunurile noastre. Dar în aceeași clipă am simțit o ușurare. Cel puțin va fi o moarte demnă, repede și curată. Nu prin tortura soldaților chinezi. Zarva a încetat. Tunurile și-au contenit tirul și s-a așternut tăcerea, o tăcere bruscă, stranie, completă. Nu se mai auzeau țipete, urlete și nici nu mai pătrundeau până la noi despicarea lemnului și prăvălirea ușilor. Numai zgomotul și trosniturile flăcărilor continuau și mărunta colibă era mai luminată decât o putea lumina chiar soarele. Andrew se ridică și privi prin ferăstruică peste dealuri. Își apăsă fața înainte privind fix la ceva. Au dat foc seminarului, susține el, se așeză și își acoperi ochii cu mâna. Opera lui era din nou distrusă, nu avea nimic de făcut decât numai să așteptăm. Cineva va trebui să vină și să ne spună ce să facem. A fost o așteptare lungă și aspră, cea mai înspăimântătoare a zilei. Nimeni dintre noi nu putea înțelege ce a însemnat bombardamentul și brusca tăcere care a urmat. Fusese oare orașul distrus de aceste tunuri puternice și eram singurii supraviețuitori? Nu venea nimeni. Noaptea târziu, ușa se deschise. Erau doi dintre prietenii noștri chinezi, cu o gardă de soldați. Am venit să vă ducem la un loc sigur, ne-au spus ei bine dispuși, dar soldații ne nelinișteau. Aveau o uniformă stranie și fără îndoială că niciodată nu existase o gardă mai mizerabilă. Fețele lor rânjeau dospit și obrazul era umflat, ca și cum ar fi fost beți. Stăteau acolo rezemați în carabine și lumina torțelor bătea din plin, fețele lor îndârjite batjocoritoare. Am făcut un pas înapoi, să încredințăm pe Andrew și pe copiii acestor brute, dar aceștia sunt aceiași soldați care ne-au atacat în tot timpul zilei, protestă fiica lui Carrie. Nu era însă alt mijloc. Este singura voastră șansă, ne îndemnară prietenii noștri. Toți albii se adună în marele laborator din universitate. Vă ducem acolo. Așa că unul câte unul, Andrew cel dintâi, am ieșit din coliba mică, 3x4, unde trăiserăm 13 ceasuri, 3 bărbați, 2 femei și 3 copii. Bărbații aceștia înalți, fiica lui Carrie nu i-a crezut niciodată atât de înalți până în ziua aceea. Am străbătut câmpul printre ruinele fumegânde a ceea ce dimineața fuseseră vesele case americane, îndreptându-ne spre clădirile universității. Odată un copil obosit, înspăimântat, căzu peste un soldat și acesta se întoarse cu un urbet care ne îngheță sângele în vine, dar mama copilului strigă. Fetița n-a vrut să te împingă, nu are decât 3 ani, și soldatul își urmă calea mormăind. Așa că în cele din urmă am ajuns la poarta universității. Acolo se afla încă o gardă de soldați revoluționari, aceiași oameni întunecați, rânjitori, sălbatici. Au început să râdă când ne-au văzut venind și au îndreptat armele asupra noastră ca să ne sperie. Dar nici măcar un copil nu țipă, ci au privit cu mirare pentru că fuseseră până atunci învățați să iubească pe chinezi și să-i numească prieteni. În sfârșit, mica și întristata procesiune intră în clădire și urcă stările în întuneric. Acolo, în laboratorul cel mare, am găsit adunați peste 100 de albi, bărbați, femei și copii, majoritatea americani. 7 fuseseră uciși în cursul zilei, dar toți aceștia fuseseră ascunși de către prieteni chinezi și fuseseră scoși după penibile întâmplări din mâinile soldaților și ale hoardelor. Noi avuseserăm mare noroc, am aflat pe urmă. Puțini dintre albi n-au fost nevoiți să aibă de-a face cu dușmani într-un fel sau altul. Dar ziua aceasta înspăimântătoare trecuse și acum întunericul se lăsase peste ei și încercau să se odihnească. Totuși, de câte ori bătea cineva în ușe, țipau întrebând cine este și dacă este singur. Unul câte unul, în tot timpul acelei nopți neodihnite, albii au venit, unii răniți, alții bătuți, dar nu mai fusese nimeni ucis. Totuși nimeni nu știa ce le va aduce dimineața, pentru că orașul se afla în mâna revoluționarilor. Am așteptat și ziua următoare, adunați la oaltă în odaia cea mare. Ne-a fost o zi prea tristă, deși nimeni dintre noi nu știa care va fi sfârșitul. Ne-am organizat, am distribuit câtă brumă de hrană aveam, am îngrijit pe bolnavi și răniți și pe sugari. Și apoi erau chinezii aceia care lucrau pentru noi. Veneau și plecau, aducând alimente și haine și rupărie. Veneau plângând și implorau iertare,
spunându-ne că morții au fost înmormântați cuvincios. Ne-au adus periuțe de dinți, frosoape și pardesiuri, pentru că vântul de martie era pătrunzător și rece, clădirea neîncălzită, iar soldații ne furaseră hainele groase și calde. Toți eram fără adăpost și fără bani și nu știam dacă vom fi sau nu masacrați. Erau printre noi văduvi și văduve și tinere mame și femei care suferiseră asemenea silnicii din partea soldaților, încât nici nu pot fi povestite. Dar oricum, ziua nu era prea tristă. Aveam prieteni. Nu era unul dintre noi care să nu aibă prieteni printre chinezi. Și aceștia își riscau viața ca să ne aducă nouă mângâiere. Pentru că după plecarea noastră, dacă vom pleca cumva, numele lor vor fi înșirate pe lista proscrisă a acelora care îi ajută pe străini și sunt câinii imperialiștilor. În cursul după amiezii sosi ordinul de la gardă și plecarăm și ne duserăm la chei, la 7 mile depărtare, unde ne așteptau vasele de război americane și engleze în radă. Am fost coborâți repede în stradă de aceiași soldați cu fețele crude, suiți în trăsuri sfărâmate, iar alții care puteau au pornit în marș cu piciorul. Când se întuneca, tocmai coboram drumul care duce la fluviu și, acolo, puternic luminate, așteptau vasele de război. Marinarii americani ședeau pe chei și-au alergat înaintea noastră, ajutând bătrânii, femeile și copiii să se așeze în bărci, apoi s-au auzit lopițile lovind ritmic în apa întunecată, balansul valurilor, prăpastia neagră a peretelui vasului și scările care tremurau. Apoi, în sfârșit, puntea tare sub picioarele noastre, glasuri voioase ne strigară: "Sunteți pe teritoriul american, acum, fiți fără teamă, masa e gata." Eram înmărmuriți, cabinele încărcate, micul salon, farfuriile cu mâncare caldă pe masă, așteptându-ne, așezate de marinari care strigau și glumeau. Hrană și somn și, paradisul siguranței. Femei care nu plânseseră până atunci, care rezistaseră devastărilor, cruzinilor și morții, nu s-au putut opri să nu plângă. Copilașii care stătuseră până atunci drept și disprețuitori lângă părinților în fața armelor soldaților, au început să țipe fără motiv. Andrew dispărut de la masă și în fica lui îl căută să afle ce i s-a întâmplat. Îl găsi pe punte, privind pe deasupra apelor către cetatea întunecată. Nu ardea nicio lumină acolo, dar Andrew știa unde se află, căci putea zări profilându-se pe cerul tulbure, creasta muntelui și zidurile cetății se desfășurau la falele muntelui. "La ce te gândești?" îl întrebă fata. "Tocmai îmi făceam planul cum să mă întorc," răspunse cu liniște. Nu mai adăugă nimic altceva și ea îl lăsă acolo cu privirile ațintite asupra cetății din întuneric. Să se întoarcă, desigur că nu se putea gândi la nimic altceva. A nevoie se pot separa toate acele lucruri acum. Sunt amestecate figuri și povestiri, lacrimi și râsete. Fiecare de pe vas avea o poveste, un miracol de istorisit, acum când toți erau în siguranță. Un bătrân american, care avea mania albinăritului, povestea despre un soldat lacom, care crezuse că sunt ascunse comori în stupi și deschise unul cu brutalitate. Și atunci albinele s-au repezit asupra ei și el a început să alege urdând prin grădină. Un doctor, surprins în spital, își unse fața și mâinile cu praf sacojiu de mercurocrom și se prefăcu nebun când intrară soldații, și atunci au fugit de el. Un altul, un doctor din sus, stătuse ascuns toată ziua într-o pivniță cu cărbuni și când a fost salvat a pășit în laborator cu obrazul înnegrit de fumingene, declarând solemn tovarășilor săi: "Plec înapoi în America, asta nu e o țară pentru oamenii albi." Și se mira de ce râd ceilalți, așa leșinați de foame și desnădăjduiți cum erau. Mai era apoi soția care își înghitise verigheta ca să salveze de mâinile pofticioase ale soldaților. O purta din nou triumfătoare în cea din urmă zi petrecută pe vas. Erau însă și alte povestiri în care nu mai era nimic de râs. O bătrânică rămăsese nemișcată în timp ce soldații încercau să-i smulgă verigheta și diamantul ei, și când unul din soldați ridică sabia ca să-i taie degetul, a remarcat calm în englezește: "N-ai să-l poți scoate altfel, prietene. Verigheta asta stă aici de 50 de ani." Era apoi acel profesor chinez care fusese pus de planton la telefon în universitate, tocmai în dimineața zilei care ne-ar fi putut salva pe toți. Cu o noapte înainte, în timpul bătăliei, fusese răpuse plantoane, pentru că se aranjase ca atunci când armatele revoluționare vor intra prin poarta de sud, în fața căreia se dăduse bătălia, să se telefoneze la universitate în partea de nord.
Nu se mai găsea un alt telefon la acest capăt al orașului și veștile trebuiau transmise din om în om. Dar profesorul chinez, deși educat în cele mai bune școli americane de agricultură și silvicultură, era gras și leneș și adormit. Ca să fim drepți, el nu credea că se va întâmpla ceva. Telefonul a zbârnit îndelung, dar el dormea. Dacă s-ar fi deșteptat sau dacă ar fi stat de veghere la postul său, câțiva oameni ar mai fi trăit și astăzi și foarte mulți ar fi fost cuțiți de atâtea ceasuri pe care nu îndrăznesc să și le reamintească. Creaturile acestea zdrențuite și obosite ajunseseră la Shanghai să-și caute adăpost, fiecare cum va putea. Cei mai mulți dintre ei erau prea supărați și prea desnădăjduiți și și-au cumpărat bilete pe cel dintâi vapor care se îndrepta spre patrie, hotărât să nu se mai reîntoarcă în China. Dar Andrew avea deja planurile lui gata făcute. Mi-a spus cu ghioiciune: am auzit de mult că opera misionară în Coreea e încununată cu mai mult succes decât în China și întotdeauna am vrut să înțeleg de ce, plecând Coreea. Dar nu singur, exclamă în fiică sa. Ba singur, spuse el cu tărie, și așa s-a dus. Ceea ce a făcut în Coreea politicii numai din rarele lui scrisori. A izbutit într-un fel sau altul să lucreze serios. Descoperise colonii de chinezi în Coreea care nu aveau biserici, deoarece misionarii din Coreea nu vorbeau chinezește. Așa că Andrew a început imediat să le predice, ținând slujbe în casele lor și lucrând ca să-i organizeze într-o biserică. Scrisorile lui erau voioase și pline de entuziasm, ca și cum nimic nu i s-ar fi întâmplat. E extraordinar cât a mai rămas de lucru, ne scria. Chinezii, scria altădată, valorează mult mai mult decât acești coreeni. Chiar și aici, chinezul muncește și întreține afacerile. După câte văd și înțeleg, bărbații corei nu fac nimic altceva decât să-și îmbracă hainele lor albe și le murdăresc, iar femeile nu fac nimic altceva decât le spală hainele. Avea un dispreț nemărginit față de hainele coreenilor. Niciun popor care poate asemenea veșminte nu poate prețui ceva, scria. Bărbații poartă cămăștei albe și mici pălării înalte pe care le leagă cu panglici sub bărbie. Sufletele lor aproape că nu merită să fie mântuite. Dacă japonezii n-ar fi aici, scrie altădată, nu cred că coreenii s-ar osteni măcar să mănânce. Se întoarce înapoi și după 6 luni, sănătos și bine dispus. Nu e de mirare că misionarii din Coreea o duc atât de bine de țară. Oricine poate converti un corean. E mai greu să mănuiești un chinez decât 20 de coreeni, dar la urmă te alegi cu mai mult. Acum mă întorc la munca adevărată. Niciunul dintre noi n-am izbutit să-l oprim, nici măcar vorbele unui consul amenințător. Niciunui american nu îi se îngăduise să se reîntoarcă la Nanking, cu excepția câtorva tineri în vizite ocazionale de observație. Nu se găsea niciun loc în lumea în care puteai trăi. Casele străinilor, care nu fuseseră distruse, erau pline cu soldați. Totul era dezorganizat și sentimentele xenofobe erau încă puternice. Dar Andrew pocnea din buze auzind toate acestea. Călătoria lui în prima mai răcoroasă a Coreei îi făcuse bine și acum se reîntorsese la înalta și senina lui încăpățânare. N-am nevoie de casă, răspunse. Găsesc undeva vreo cameră și un servitor să-mi fiarbă orez și ouă. N-am nevoie de nimic altceva. Nu era nimic de făcut cu el. Așa fusese toată viața. Fata lui, după ce îl certă inimoasă, îi pregăti variza și puse acolo câteva rupe în pus, fără prea mare nădejde că le va putea vreodată. Trimise apoi după un servitor credincios și îl rugă să întovărășească pe Fiul lui Dumnezeu, să-l slujească și să-l păzească și astfel a plecat, fata lui pe jumătate crezând că nu-l mai va vedea vreodată. Ajunsese răzbunul înspăimântătare de holeră, tifos și dizenterie în acel an. Și numai cei foarte săraci mâncau crabii care viermuiesc în bancurile fludului și ale canarurilor. Crabii de obicei costau scump și erau o delicatesă pentru cei bogați, dar anul acesta bogații, deși nu fuseseră niciodată atât de grași, erau prea snobi ca să-i mănânce, pentru că prea mulți crabi morți fusese răzvăliți în ape, așa că măcar o dată în viața lor, săracii benchetuiau. Dar nimic nu putea opri pe Andrew să facă ce vroia. Omului îi găsi o cămăruță mizerabilă într-o școală pe jumătate ruinată și îi cumpără o sobă de lut pentru gătit, o găleată și o oală, iar Andrew cumpără un vechi pat de fier, un scaun și o masă. Lucrurile străine se vindeau ieftin în acele zile și magazinele cu vechituri erau pline cu obiecte prădate și furate și astfel se așternut din nou pe lucru.
Clădirile seminarului erau aproape în întregime arse și ceea ce rămăsese în picioare era ocupat de un general care luptase alături de revoluționari. Au trecut ani până ce a fost restituit seminarul, dar Endiu nu crezuse niciodată prea mult în clădiri. Început să-și caute studenții și îi găsi risipiți pe aici pe acolo. Oamenii povesteau lucruri curioase despre acești studenți în teologie. Puseseră comuniști printre ei și aceștia conduseseră mulțimile împotriva străinilor. Dar Andrew nu se tulbură. Nu cred, mărturisi cu seninătate. Și într-adevăr nu credea. Îi plăcea că era singurul alt care se întorsese. Sunt în perfectă siguranță. Tot ce spun consulii sunt prostii. Scria fiicei sale. Trăia admirabil în acele zile. Și oamenii de pe stradă, nici negustori și hangii și săracii de toate felurile, strigau după el, râdeau văzându-l și se bucurau că s-a întors. S-a întors iarăși bătrânul învățător. Bătrânul învățător are mai mult curaj decât toți ceilalți. Vino și bea o ceașcă cu cei, bătrâne învățător. Îi strigau când trecea în ricșa. Lui îi plăcea primirea aceasta a lor și admirația lor și trăia viața săracă pe care dorise să o trăiască. Începea pe loc să predice, în stradă și în ceainării și în timp ce niciun alt nu putea găsi o casă sau o cameră pentru că nimeni nu voia să închirieze străinilor, Andrew izbuti să închirieze 2 odăi în 2 locuri deosebite pe străzi principale, cumpără câteva bănci și 2 amvoane prădate de la alte biserici în timpul Revoluției și predica în fiecare zi și uneori chiar și noaptea. Unul din amvoane fusese în biserica metodistă și Andrew era foarte mulțumit de asta. Se rostește în sfârșit doctrina sănătoasă de pe el, spunea un zâmbet uscat. Și oamenii veneau să-l asculte, oameni care începeau deja să fie dezamăgiți de revoluționari, căci vasele lor promisiuni nu se împliniseră. Muncitorii murmurau, ne-au spus că ne dau de lucru în fabrici și ne-au dat câte un bilet, ca să ne dovedească că avem de lucru. Arată biletul la ușe, ne spun. Ce ușe? Ce fabrică? Toate astea sunt visuri. Câteodată un student comunist încerca să strice o adunare, dar Andrew spunea blând mulțimii care se risipea. Ne întâlnim mâine ca de obicei la aceeași oră. Și nimeni nu putea face nimic în fața acestei imense hotărâri. Așa că într-o vreme când nimeni nu putea lucra printre oamenii din popor, el singur își vedea de treabă ca de obicei, fără frică și fără grabă. Circumstanțele exterioare ale vieții lui nu însemnau nimic pentru Andrew. O casă, un cămin, hrană, confort, toate astea nu însemnau nimic. Căminul său era ofera sa, inima sa în lucrul lui Dumnezeu. Altă fericire nu exista pentru el. Când fiica sa s-a înapoiat acasă după 1 an de zile și s-a așezat să-și facă din nou un cămin, dintr-o casă ruinată, desfigurată de murdărie și folosită câteva luni ca bază holerică, l-a găsit pe Andrew senin și liniștit. Aproape că nu mai părea pe pământ. Atât de netrupesc părea trăind singur, vorbind puțin în afară de predici, mâncând foarte frugal. Credinciosul servitor se plângea a fiicei lui Carrie că Andrew nu mănâncă aproape nimic. Inima lui e prea fierbinte pentru un bătrân, se plângea servitorul. Arde pe dinăuntru. Fata îi pregăti odaia lui așa cum o avusese mai înainte și îl mută fără ca Andrew să-și dea seama. Parcă nici nu-și mai amintea că fusese vreodată o revoluție. 12. Se făcea tot mai blând cu cât treceau lunile în acei ani. Toată vechea lui energie se irosea din el și devenea mereu mai blând. Nu mai era nici atât de critic cum era pe vremuri, nici nu mai deosebea cu atâta asprime credința lui de a altora. Ura despărțirea bisericii protestante în secte ca și mai înainte, dar în acele zile putea ierta un om care credea în botezul prin imersiune și nu mai discuta asupra niciunei chestiuni controversate. Propria lui credință era de nezdruncinat. Credea cuvânt cu cuvânt în crezul apostolic și trăia fericit, încrezându-se pe de întregul în a doua venire a lui Iisus Hristos. Într-o zi Hristos va apare pe cer, de asta nu se putea îndoi. Și trupurile celor drepți se vor ridica din morminte și se vor înălța lângă Mântuitor. Dar Andrew nu aștepta cu neliniște această venire. Nădăjduia că nu va muri. La cuvântul moarte, teroarea îi străluci în ochi și îngheță inima fiicei lui. Dar spunea cu destulă liniște. Nu mi s-a spus când va apărea Hristos. Poate mâine, poate peste 1000 de ani. Se gândea însă că probabil nu va veni peste 1000 de ani. Spunea adesea fiicei sale că sunt anumite semne
războaie și foamete și nenorociri și, îndeosebi, apariția a ceea ce el numea Anticristul în Rusia. Fică s-al asculta și nu discuta niciodată cu el, nici nu-și trăda neîncrederea. Pentru nimic în lume n-ar fi furat o singură părticică din credința aceea care făcuse viața lui Andrew atât de vrednică de a fi trăită. Mai ales acum când era bătrân și avea nevoie de credință cu care să moară. Iar el nu se gândise niciodată să o întrebe ce credință are, fiind prea plin de propria sa credință. Așa și-a trăit ultimii ani de aur, niciodată contrazis, niciodată supărat. Și părea că se transformă în fața ochilor noștri într-un duh blând, mai frugal la mâncare și la băut ca niciodată înainte, mai liniștit în vorbă, mai transcendent, mai depărtat de pământ. Greu de spus că n-a simțit el că îi se destramă viața, dar și el, ca toți bătrânii, a ajuns cu timpul să știe că nu mai are multe zile de muncit, nici multe nopți în care să doarmă și că foarte curând va fi o auroră la care nu se va mai deștepta. Câteodată la apusul soarelui îi era teamă să rămână singur, ca și cum și-ar fi reamintit de acele vechi povestiri cu țigoi, pe care le auzise când era copil. Vroia să se aprindă luminile de vreme și dorea să audă glasuri omenești, să aibă oameni lângă el. Fiică s-a rămânea mult timp aproape de el și vorbea cu vorășie despre lucruri mărunte. Cosea lângă el toată ziua și încuraja pe copii să vină și să se alinte pe lângă el. Andrew era îmbărbătată de lucrurile acestea mici și încălzit, deși niciodată nu știuse cum să se împărtășească din viața de familie. Dar stătea și privea și lucirea de spaimă îi se stingea din ochi, iar după câtva timp se putea duce să se culce. Fiică se găsea întotdeauna un pretext ca să vină în camera sa în asemenea nopți și îi împășura pătura în jurul trupului, îi pregătea lumina ca să o poată aprinde repede și avea grijă să fie pe masă un clopoțel prin care să o cheme în timpul nopții. Lăsa ușa întredeschisă, astfel ca el să poată auzi pașii în casă și să nu se gândească singur la trecutul care nu mai e și la moartea care îl aștepta în față. Când se făcea ziua și începea lucrul, era din nou el însuși. Nimic nu-l putea opri să lucreze și nici fata lui nu vrea să-l țină știind că munca înseamnă pentru el putere. Dar în primăvara celui de-al 80-lea an al său, chiar și munca era prea mult. A fost o schimbare în acel an. Carnea lui devenia aproape transparentă, până ce se făcu asemenea unei boare palide a unui duh, din care ochii îi străluceau luminoși cu o bunătate neumană. Tot ce era omenesc în el pierise, toată pofta, toată mânia, toată impetuozitatea. Chiar și vechea lui încăpățânare dispăruse, multă vreme după ce se întorcea de la lucru, și o petrecea întins, cu ochii închiși, dar îi plăcea să stea în odea unde se afla fiică sa. Câteodată, când își ridica ochii din lucrul ei, îl vedea zăcând pe sofa, atât de alb, atât de calm, încât țipa. Atunci își deschidea ochii. Sunt bine, spunea, am lucrat toată ziua și acum mă odihnesc puțin. Da, se schimbase ceva în primăvara aceea. Căldura începutului de aprilie nu-și stimula și pentru prima oară nu privi cu regret și poftă spre munți. Fiica sa se sperie și chemă un doctor și doctorul îi spuse: "Nu e nimic grav, numai oboseala. Lăsați-l să facă ce vrea." Așa fusese lăsat întotdeauna. Sfârșitul veni repede și fericit în vara aceea. Căldura slăbise foarte mult, așa că acceptă cu bucurie să se ducă sus în Cluju, în munții Lușan, la cealaltă fată a lui. A plecat fericit cu ginerele său care venise să-l ia. Se simțea foarte bine în acea zi și făcuse mici glume pe drum și scrisese că plimbarea îl reînsufletise și că în văzduhul de munte se simțea din nou el însuși. Toată vara a fost fericit. A întâlnit prieteni vechi și dușmani de atât de multă vreme, încât acum păreau prieteni, fiică să-i plănuia mici surprize. Vara a trecut repede și a fost gata, cum spunea el, de lucru. Se simțea mai bine și se odihnise destul. Nu mai abusese o asemenea vacanță de mulți ani. Așa că scrise fetei și ea îi pregăti odaia, i-o vărui și îl așteptă. Era vara acelor torențiale revărsări ale fluviului Yangtze. Stâlpii de telegraf de pe drum erau smulși din rădăcină și purtați vânteși până în ocean, iar vapoarele poștale întârziau cu zilele. Văzând că întârzie și Andrew fiică-sa nu s-a neliniștit. Nimeni nu putea veni. Apoi, după o săptămână, sosi o scrisoare și o telegramă, retransmisă pe alte linii. Andrew murise. Acolo, pe vârful muntelui, se îmbolnăvise într-o noapte de vechea lui dizenterie și în câteva ceasuri se prăpădise. Nu suferise prea mult,
ci numai o adâncă slăbiciune trupească, din care sufletul izbucnia afară cu un geamăt puternic, mulțumit, afară în propria sa libertate. Dar trupul era o parte atât de mică din sine, încât înțepenirea lui finală a apărut fără nicio importanță. De mult timp plecase pe jumătate și moartea fusese numai alunecarea lui afară în întregime. Acum devenise în sfârșit ceea ce fusese întotdeauna, un duh. Scoica aceea Sidefia a fost îngropată pe munte. Nu e nimic între locul acela și cer, nici pom, nici locuință omenească. Stâncile sunt sub el, iar ceața deasupra și vânturile bat, și soarele și stelele strălucesc pe deasupra, și nicăieri nu se aude glas omenesc. Este o ironie, acum când mă gândesc după atâția ani, că soția lui, Carrie, care iubise atât de mult înălțimea munților, limpezi și dorise să trăiască lângă ei, cu trupul și sufletul, se zacă pentru totdeauna îngropată într-un loc întunecat și fierbinte, într-o parcelă îngrădită în inima unui oraș chinezesc, cuprinzând câțiva străini morți. Chiar văzduhul unde zace ea e plin de miasme omenești și în jurul ei nu mai contenesc tipetele și certurile și râsetele și spremetele omenești. Zidurile înalte și porțile ferecate nu-i pot despărți de ea nici acum. Iar Andrew, care căutase oamenii pentru sufletele lor, zace singur și liber pe vârful său de munte, tot atât de departe de ea, în moarte pe cât fusese și în viață. Ea dorise toată viața să scape de strânsoarea și căldura omenească și omenirea a ținut-o prinsă toată viața ei, propria ei omenie și lume, iar moartea a fost o bătălie cu viața și a pierdut-o. Dar Andrew n-a atins nici măcar marginile zdrențuite ale vieții omenești, nu i-a cunoscut în miezul, nu i-a simțit niciodată îndoiala și nu s-a cuminecat din nesfârșita ei suferință. Și așa a trăit el, un suflet fericit și nici nu a știut că a murit. Sfârșit. Născută la Hillsborough, în Virginia de Vest, marea prozatoare americană Pearl a crescut și s-a maturizat în China, unde a petrecut mai bine de 40 de ani, alături de părinții săi, amândoi misionari ai austerei biserici prezbiteriene. Dacă prima ei carte publicată la New York în anul 1930 a trecut neobservată, Ogorul, impresionantă fresca vieții trutnice a țăranului chinez, publicată în 1932, a devenit un bestseller. Reeditată la Londra, tradusă în franceză, germană și în alte limbi, cartea a fost încununată cu premiul Pulitzer. În 1934 publică un nou roman, The Monster, care cunoaște de asemenea un răsunător succes de librărie. În 1935 încheie trilogia cunoscută sub titlul de Casa de Lut, iar în anul următor dă la iveală biografiile părinților ei, Înger luptător și Exilul, romanele profunde reconstituiri ale condițiilor de existență, ale tradițiilor și moravurilor Chinei, precum și scrierile ei biografice, cuceresc sufragiile Academiei suedeze, care îi acordă premiul Nobel pentru literatură pe anul 1938.